Who boots up face it and says, oh, I can't wait to not try? Yeah, I'm going to try my hardest. As this is looking apps poppy from OG. Iku leading the pack, Regali and Heavy God the tail. A little bit of banana pressure felt as well within the early stages of this as Boiler and Hall's called clear. Things are settling in pretty nicely for OG. They'll be able to explode. Salazar in pit will have the support of Queenix and Nodios with the flashes, Alex. He eats that flash. They're going to be down. He's already pre-aiming for this fight, and he's clean with it. Gets his first. Crossfire's established, just keeping the attention drawn and supporting caster there. It's Queenix to catch out Regali. Nexus has managed to get into the site with a lovely pair of Glock frags, and so now the pressure is still on Heavy God. He's got that bomb, and he might be able to get one, but oh my goodness, Patty. Nearly lost it on the dual Berettas. And it's Kragan to close. Was just tenderizing like a good meat patty, you know, just pumping away. But you saw the Nodios flashes that I highlighted come into the discussion immediately because the T's set the tone with the execute, but Nodios throws the flash. Salazar hiding in pit towards the bike position, waits for that to detonate, swings out a couple of easy kills. And a pistol round for the Danes. 2 secunde să rezolvă. And understandably so, with a 1-1 matchup, you sit here and you go, oh, well, what's the importance of all of this? Well, the desk was highlighting it, and I think for either of these teams, this is a relatively Sorry, boys. O să trebuiască easy să or preferred matchup. O să trebuiască un pic să plec 2-3 minute să-mi fac un smoothie, că n-am mâncat nimic, n-am apucat. Și e bună runda asta, e bună runda asta. Albeit with a lot, look at the damage inflicted. This should be a retake. At least attempted retake. They can't concede the second round conversion. Was there a kid at all from either of these B defenders? I'm afraid I don't think there was. Vasibule pe tricou, bă, mi-a scris să-mi iau tricoul ăsta, că s-a uitat el pe stream. Nu se poate. This HE looks good. Oh, it's huge. Salazar takes down 2 with the top spin pokeball, 1-on-2 for Heavy God. What have you got? Mă, cât am întârziat, că am întârziat un minut, n-am pierdut nici măcar un frag. And now they know where he is, behind the smoke. Surely the 10-second defuse has to be held. Salazar to provide some covering fire. If he just hits a stray bullet through the smoke, it could all go wrong. It could all go wrong. It's covered. Salazar will convert with Queenix. N-are nimic, poate să mai cumpăr o dată. With 1 HP to spare. They successfully weathered the storm with that Tech 9 push. That was quick, wasn't it? 1-1. Up banana in quite easily, and with so much damage done, is the holy hand grenade from Salazar. Yeah. Oh, hallelujah. Was it not a little bit audacious to think you were going to get up banana with your health intact? Like just basically saying, hey, Ecstatic, how is your banana util? Are you going to throw HE? Oh, you have. Oh, goodness me. A whole lot of damage. Trying to surprise him with pace, and Chad, they're going for a little bit of an armored deco. Yeah, I don't mind this, right? They just did a lot of damage. Ceea ce încă ăsta e tricoul care s-au calificat cu sync. Și de-aia am pus tricoul ăsta pe mine. Deci ești așa plin de viață, bă, am avut parte de un masaj care a fost dureros, dar mă simt mai bine acum. N-am mâncat, n-am băut cafea, e chill. Mai stau un pic 2-3 runde, mă duc să-mi fac un smoothie de la periculos rădător și vă și secreți ăsta când mă întorc și mă întorc și cu cafea, dar mai stau un pic. Plec când iau OG prima rundă, când iau OG prima rundă plec să mă să fac smoothie-ul. Că durează imediat, bam, am pus o banană acolo repede. În 5 minute m-am întors, maxim. 2 runde ratez. You can take a bit of a breather, allow the round to come to you. Any damage that you can do right now, considering the previous round, will be very tidy, those ramifications to be felt. And I guess we can discuss something we only noticed at the tail end of yesterday's ecstatic matchup. Dacă bătrân, nu văd ce stomacul. Ce treabă are una cu alta? Că nu... Treaba are că are văz, are toate în ele. Ce poate să fie? Ce? Fructele cu cafeaua? Nu treabă nicio treabă sau ce? Laptele cu cafea? Păi pui lapte în cafea. N-are să fie. E jos Salazar, îți dai meci cu vâlp. Yeah, comboed that with his incendiary, so well played. Reload, Chad, so he's actually just going to stand for one more, and now his teammates will be there to sweep the rest under the rug. A double kill from Heavy God. Scavenges away a FAMAS and... Salut, am văzut că a transferat simplu la Falcons pe Hăltăvă, care-i treaba. Vezi că am pus TikTok și short cu asta. Nexus mai joacă? Da, am pus pe ecran. La ora la care joacă Nexus. Te uiți la GAMERLEGION cu ENS? Ba da! De unde ai dedus că nu mă uit la meciul ăla? E ora 1, OG are un best of 1 și după de la ora 2 ne uităm la GAMERLEGION, dar oamenii o să întrebe de Nexus, că na, nu, asta e focusul și
principalul interes, că e echipă full de români. Și am pus ora la care joacă Nexus, să știe lumea că joacă la ora 3. He's found himself in a roster that certainly could do damage, hasn't been. I'm interested to see how he fares. Bă, nu știu ce să zic de Heavy God, are potențial așa, dar nu cred că e în punctul în care să le ia vreo echipă de asta bună momentan, adică abia l-au luat OG. Deci să demonstreze un pic la OG. Yeah, they're aware though of this possibility, aren't they? Just such a passive stance from OG. But with that smoke, yeah, sure, they'll be aware it's a possibility, but Vezi că Gildigheții au bătut un best of 3 și pe rea, nu sunt așa foc, stați liniștiți. Că se bată rodul, eu am boală rodul tot pe Gildigheții, nu-i suport. Danilovski e la nu, Danilovski e altul de Florinel, sunt top 2 abonați cu pin-off shaming, gen bun, au cele mai multe pin-off shame-uri. N-ai, ce perle scoate Danilovski, doar Florinel, dar nu prea mai intra Florinel și cu el. Ei doi sunt top, deci nu există pin-off shame-uri mai mari, mă, ce ai, sunt full pin-off shame. Direct, dacă vedeți perle ce zic, he's just gone with a smoke and dissuades by pushing through himself to call sector clear. Hoping that pushes them in towards the A stack. Iar în opinie Vitality, păi am pierdut Vitality ieri, mă, ne-am uitat la Vitality. A full banana control for OG. Top mid as well as we see the Molotov and smoke combo to either side of brackets. Oricum prinde Spirit azi. Call his team into position. Nu? 30 seconds remaining. Two smokes, a flash and a molly, enough to execute in towards Paddy's domain. And if he's playing coffins, he'll be removed from the play. Paddy confirms a lot of boots on the ground. And he stands for what? 2? Bomb down, dink onto Regali. He's done a lot with a little there. E ok, oricum, doar să nu se întâmple ceva acum. Mă, bravo, bă, Ficu, bă. Bravo. Tough to give this one a go now. He's going for the round-winning play, but now he leaves them in a number disadvantage. And Heavy God, he's even cut them off at the pass. Should be hearing these steps, has done, and maybe that information's gone both ways. Yeah, you could just saw Queenix stop in his tracks. Salazar looking for him, and still Heavy God's going to take him down. Bravo, so Heavy God. A lot of impact for the OG first gun. Au luat OG runda, mă întorc. Faceți cronometru să vedeți dacă sunt maxim 5 sau 10 secunde. Fac un smoothie și o cafea, dar le fac în același timp amândouă și revin imediat, bine? Bărâbă 2 secunde. Numărați 2, 3, maxim 5 secunde. He was able to get to by the lack of utility. Felt like they had enough, but players not in the right place to pull it off. Regardless, the round for OG. Finances are already somewhat bruised for Ecstatic. Now, if we take a little bit of a look, we can get a drop down 4, and there will be some upgrades available. So it has to be the buy coming out of Ecstatic here. But that's how it started, right? The aggressive maneuver down mid, there wasn't a secret. Right? There was too many smokes in play. There was too many question marks. And if OG had opted for something a little bit more like quick out the gates and map control heavy, then maybe he would have been able to profit, but it was just a standard passive default. This one might not be so passive, as we've got the CTs whipping out 3 MP9s. And Kragan trying his luck with some aggression, a touch of it that Nexus has managed to tag him down with. They're considering clearing the smoke, so let's see how this goes. Kragan could be a dead man, and is. Well handled. Very nice. 2 openers in rounds that have come in pedestrian fashion, just going through the paces, ROG. They give them credit for that. Next is calling more harassment towards Banana still. That'll send the remainder of the forces of OG to investigate A. Heavy got up through the apartments. Fiku going to join. Oh no, not coming up through Boiler. Heavy God's already cleared that out. So 3 up the guts of middle. And look at the rotation from Ecstatic, knowing they have to gamble. Now going to send Salazar over towards the B bomb site as well. Queenix, the only man to offer any form of concern. A HE, a flash, and that's about it. As soon as Nexus gets this info, they will just be able to run into the site for free. And that should be it. Yeah, Queenix he's rotated off a little. Actually, you know, that smoke has delayed them. And they're coming back with the bomb. Oh, dear. But, yeah, well, the information's only going one way, isn't it? OG. Out-rotating them here in a heartbeat. Yeah, and now only Patty's going to be there. Wow, they were actually in the right place. Oh, they're going to feel pretty hard done by the way that's gone down. Good damage from Patty. Will go down to the spray of Fiku. But they find the path of least resistance there. Very nice. That's curious though, right? Because you see the way that unfolds. They have all that top mid space. You're expecting them to at least go looking, but maybe aware of Ecstatic's nature of the rotations. So getting a clean bomb site. Salazar not on the move to look for an upgrade off of this MP9. They're just going to turtle in and protect the 2 M4s of Nodios and Queenix. So it will just likely be
an eco into the next with what they have. We'll see if they have any other maneuvers to look for space. But the issues for Ecstatic in the last two have been giving up opening kills with no chance of response. It was Nodios down mid, and now it was Kragan down banana. As 4 players from OG will escape himself alive and starting to build a bit of a T-side bang. That's going to feel good. And some interesting pieces within this OG roster. Definitely not household names by any stretch of the imagination. Heavy God getting a bit of spotlight, another Israeli. I think NEXUS, who stood in for Mouse back in Sydney from the NXT roster, has got promotion to a main team. But really, I think the only advantage that OG has over a team like Ecstatic is name value. And that's not of the players, that's of the organization. So I think this is quite an even affair. And they also played each other on their path to this very RMR. Let me bring that, I believe it was on Overpass. Okay, there we go. Got my microphone right. Are you happy now? I am. I've been twigging and wiggling it. I'm satisfied. Oh, that's good. So who was in here last? Who do I get? Who do I get sassy with? Jason and Dinko. Damn it, Jason. Well, they left bottles on the floor too. They did? Yeah, I had to put it in. Well, actually, someone put it in the bin, but they left an empty bottle on. You had to clean up. They did it the other day too. They left some Pepsi bottles in here and stuff. Disgraceful. Despicable, those two. You got to look after your workspace. But we do love them. And we're going to get ready for our 6th round. Oof, yeah, that last one we'll leave a mark. Oh, they have bought again. Okay. They have. It's interesting. Yeah, all right. Well, fair enough. It is a map that's quite claustrophobic, and they have the util to try and get this map control, but they need to find the opening kill in their favor. That needs to be the difference makers. Look at OG's passive stance. So passive in second mid. They'll look for the banana control first. Preemptive smoke, nice, but ooh, the nade won't save you. The spray is good. Combination with Kragan. He knows one more. He knows there's one more. Accidentally drops his MP9. The nade from Nodios gets the job done. And they're trying to get space through apartments right now. So they were late because of how passive they were, but there's only one player to deal with. That's Queenix. I like this angle he's adopted, but it's probably only good for this first engagement. Oh, might get caught in transition. Yeah, he's just moving back. Knows they're coming now. Yeah, Salazar will tuck into the site. This is a power position now. Molotov not towards his position, so he can actually throw out a nice smoke grenade to delay them. That's going to make things really uncomfortable. Your 3 remaining players for OG, and now you can't go bulk. 50 seconds. This smoke is going to allow and facilitate exit from Boiler. This is looking good, though, for Ecstatic. Kragan has U2 over towards B to block if they come back. Could be one hell of a nade as well. Viku swallows it. But no, they weren't expecting Heavy God. He'd slipped the gap. Queenix has given him a way in. Salazar on defense, down to Heavy God. Damn, double entry from Heavy. Nodios spots Viku in the pit. Heavy God could have a third here if he's feeling brave. Might go wide on it. Nodios and Kragan. This is a bad round to lose. It's an uncomfortable retake, and it is a bit of a fumble, isn't it? Oh dear, they're going for the save again. I think the words out your mouth were, this is looking really good. Yeah, because Kragan still had U2. He still has it right now in banana to block. So if there was any return from OG, he could have stalled them out with his util alone. But the thing was, Queenix caught daydreaming or something, not aware that they could have slipped. He was playing passive in the pit position. It's not like he had eyes on that. So you had no idea they could, I mean, you had no idea the quad was clear. Yeah, never mind occupying. Just naded out and slipped in, so... Oh, man. Yeah, just a bit of a kind of a lapse of judgment there from Queenix. I know they had the player on the long side, but it lost vision. That's a curious one there. OG will tie things up 3-3, but the loss bonus continues to build for Ecstatic. It will be 2,900 going into the next, but surely now, you're not going to go 3 MP9s. You could drop 2 M4s again, right? There's the availability with the 2 individuals that saved the AK-47s to drop out 2 M4s. But get a full gun round going. Get Salazar into an AWP. Oh, I'm only giggling because I saw an MP9 for Batty. What are you doing here? Okay, so they're just hedging. Yeah, no, that's fine. And this one makes a lot of sense. You'd rather have a proper gun round, just as Chad has been highlighting. But this one's still threatening with the saved rifles. Still requires OG to play this one right. And that started so well on Banana for them. You know, a disadvantage situation recovered by OG. Now we get to watch Viku testing Nodios with a forward position in abs. How good are your jiggles, Viku? Looks like Nodios has warded him off. Takes him down low. Hasn't stopped Heavy God though, has it? No, it hasn't, but that's a 5-7 that could have worked well into this bedroom fight. Instead, Queenix has receded, gets out. Top banana is now theirs. OG. Nexus looking pretty comfortable in taking this space. Kiddo wants to continue for the fight. Have the support available, but they've applied enough pressure to draw out a smoke, and
It's really what the back and forth of Inferno is all about, draining the U-tilt, trying to get a read on the CT setup. And if we look at the radar top left, we can see there is a massive blind spot for Ecstatic top middle. Nobody watching brackets, that long side and the mid to B, a complete availability. But the wrap on towards A, Nodios is worrying about that from the balcony. We've also got Queenix towards Pit, but he's only got the 5-7 to his name. A pack of 4. I mean, this just seems perfect from OG. They've got themselves in such a power position now. Heavy got just that late component. It's going to be a wrap. Yeah, but they're in so much trouble. You don't have the weapon for this. The 5-7 at range. Now, Molly in your face. He's safe for a moment. Oh, good shot out of Nodios, but Fiku's not going to let that happen. Takes the shots required, and yeah, this one's going to be all done. Salazar towards the library position. He only has a USP, so I guess it's in his best interest to try and find something. Maybe, oh, maybe he gets Fiku. Maybe. He's low. You don't get a deep clear on that damn chair. But, oh! One more bullet, son. There it is. Does he leave with the rifle? He's done well with that. That's huge. Plenty of saves for Ecstatic. Rounds would be nice next. Yeah, and look, CT side on Așa, băi, frate, să înceapă ziua, nu? Oh, he's going for a little cheeky one here. Și cafea și smoothie. Cât a lipsit? 1 minut, 2, cât a fost? Oh, that'll do. Should be Yeah, mission accomplished. See you later, guys. Ziceți voi. Keto accepts his fate. It's not a guarantee. You can see the plant's deep in the site. Ziceți voi, chat. Yes, it is. Pinned him to the back wall. Didn't do my calculations right there. Got the parentheses, the bod mass. Well, the new Cum sunt, chat? Yeah, it's huge on this map. To do some damage, activate you in the late rounds, in the post plants. Da, mă, chat. All right. Well, just Da, one uite round pe ce gap has been thrown onto the board now. 4 consecutive, all by detonation of that C4. Nenorocire smoothie-ul Every ăsta. single one where guns have been Da, mă, saved gata. A trebuit from să fac eu. Ecstatic. Ce vreți? Now we're over the halfway mark now. Within the half. Not the game. Not the game. Not the game. We're here acum. We're here acum. Orbs out for Salazar. A fost masajul? Dureros să-ți dai seama. Nu e plăcut. I mean, he's taking it aggressive out, which I'm na, prin intrigued to see masaj, how that interacts mângherea de aia așa with plăcută. the crawl of Heavy God and Fiku. They're absolute. E necesar cum ar veni. La cât la calculator, vă dați seama, este paralizeu uneori. He's coming now. Yeah, he's Motivul nu TVA, eu îl fac cu pun mai mult o văz și îl mănânc cum ar veni, na. E mai gros, adică dacă îl bei, e mai complicat. Get away before Fiku can punish from the boiler jump up. This is a good opener. Oh, sorry, those wallbangs from Queenix were very close to Fiku's head. He's going to be okay, lives to tell the tale, and now they just hold on to that advantage. Well, the bomb is on the back of Regali, who's still over towards T-stairs. Minute left on the clock. They were unable to get that banana space, and they've been negated over towards halls, but wary that AWP has dropped back now. Fiku gets the top mid control, essentially single-handedly, and now they can return to banana. Flash over towards Coffins to facilitate Kragan, who's going to take contact, and then the flash will come. Dar a zis omul că gen pana mea să nu, adică a zis pe Twitter, bă, nu vă speriați de mine, dar pana mea. Is all Kragan gets, but with 50 HP, he'll be happy with that. He's maintained their advantage. Patty at the back of the site. Ooh, and he's just going to try and live here. CT is smoked, rotations are on their way, and that Molly not going to find the dark position. He's got a green light now, just chill your beans. Wait for the clear, finds the timing, takes down Fiku, takes down 2. Couldn't quite track Regali, but the job is done. Surely. El în spate repede. A 1 versus 3 situation with Nodios is the next to be found. Good work from Regali so far. He's picking them apart, one by one. Salazar, he started this round, and now he looks to finish it. Planting on the fountain should be a good clear from the orb. Timing, Regali gave it a good go. Salazar gets those bookend frags and securing Ecstatic their first in a while. It's been quite the run. 4 on the trot from OG. Ecstatic, they equalize. Ce mă, cum arată ăla? Arată rău de tot să-mi dai sau care-i faza? Time being his biggest issue, but still gets the digits punched, and there's so much cash available. Heavy God has 11 grand. These buys will go in and drop for Keto, sure. I'm curious to see if Regali wants to bring out the orb now. It is T-side Inferno. He's not going to get the top, especially with the smokes. Ok, băi, frate, dați vina pe mine acum, imediat, 1-2, dați vina pe mine, nu? Dacă suntem 2300 de oameni și am 600 de like-uri, nu mai zic nimic, ești nebun. Really just standing there as a turret with flashes. Nu mai zic nimic, frate, lasă așa. So they will stick with the AK-47s on the OG side of the server. Ecstatic have been able to put together the buy off the round victory, but can they make it multiple? 3 towards the banana control. This time the Orpa Salazar starting aggressive down middle, posturing forward. Fast up second mid as Fiku got some space and some pace about this one. Oh.
How many smokes? Well, this is good timing though. OG are already starting to make their way towards A, and right now there's still 3 players from Ecstatic towards Banana. So it's going to put a lot of pressure on Queenix, who's already used that incendiary. He has a molly. Bă, 2300 de oameni și nu face. Bă, măcar la jumate, bă, măcar 1100 de like-uri. Bună, e bună, asta e bună! E bună, rău tot, let's go, OG! Keto has long, smoke on the arch. Nodios under a lot of Deci pressure. atrag unul Go down to Keto, Patty one back. E bună rău asta, bă. Garlic, Heavy God and Nexus towards the pit. Yeah, Cred că sticky salvezi nade, and ăștia it's și not cumpără gonna find următoarea. too Dar much. oricum e bine ce ai. Really hard site to retake, really hard map to retake, and not interested. Well, this is the thing. If they can just get one more round on their CT side, I'm sure they're going to be pretty happy with that. Yeah. So packing up their toys, taking it home, they'll come back tomorrow to try again. Ash is being outmaneuvered, isn't it? You could just see there was a clear indication that OG wanted to surge towards that site while the banana control was being vied for. We're able to isolate Queenix, who there was an opportunity for the multi, wasn't there? Yeah, no, for sure. It's just it's always just those moments where you pull out the nade. Is the moment that the push comes through. It happens to the best of us. Salut, salut. It happened here to Queenix. If he had his gun on, that's probably two. I think the other thought process. Crezi că e comunicarea aici versus ce just seara pe Discord? Dacă registram aseară pe Discord cearta aia, wow, era internet mai întreb o chestie, dacă poți opri și o partajarea, că ți-am dat aseară partajare și o am pornit în continuare. Că tu nu mi-ai zis că ești și eu am jucat vreo 2 hărți cu partajarea pornită. Mă rog, m-a spart Michi de la contabilitate, bea să-i trimit alea și m-am uitat pe extrasul ăla și am văzut că nu găseam niciun bond din alea, m-a luat criza și m-am apucat de el. Și vreau să le spui urmăritorilor tăi, mamă, ce se întâmplă, doamne. Ce le face Heavy God? Ce le-am făcut la băieții aia pe Ancient, doar atât vreau să spui, doar atât. Știți cum i-a înduceat? Știți cum i-a îndu? E... Ca să vă dau așa, ca și jucători, e Magis Prime, așa. Ca stil de joc, Magis Prime. Deci la 17.000 acolo, nu-ți dai seama că, adică nu se vede că TibiCretu nu s-au jucat atâta timp mai e, am dus o oră full carry, ești bun. Mersi mult. Mersi mult. Cum topit, băi, bă, că vă rudă pe hartă, băi. Și băi cu trade-ul, Iuli. Nu sunt angajat la Jax eu. Carte de muncă tot. Salazar responded, he was there to try and assist, but it was all over. Ai OG-ul. Mamă, dacă reuși să facă un hunt acum, ficul să-l omoare pe ăsta. Dar vezi că se... Trage, ficule! Dă! Jaws theme tune starts to play as Salazar. He's ready for this. Și băi, e bună tot. Ne-au halt, mamă, care și ăsta-i îmbatru stela, dar nu contează, e bine. We saw him looking at the orb. Hai, 7, 8 pistoale și tank, ești bun. Salazar e la din pirații din Caraibe. It's 10 kills so far for Heavy God on the OG side of the server, and you'll get a highlight from him and Fiku shutting down second mid. Eu am doar un om care trebuie să mă ducă pe drumul corect și pot să încep o carieră. O să păcăresc un turneu. Am trebuie un om care să mă ducă pe drumul corect, un fel de... Oricum, câți oameni din România au primit complimentul de la IMEC că joacă bine? Și nu, încă o chestie. Câți oameni din România sau l-au făcut pe rege să râdă? Că nu mulți îl fac pe rege să râdă. Și să râdă și pe stream. Deci, nu știu, o performanță rară, din punctul meu de vedere. Oh, that's a team nade onto Kragan, Alex. Not what you wanted on your rifle, is it? Suboptimal. Oh, and the molly on top of him. Kragan needs help. Extinguish. A second smoke. Well, it's very clear that there's at least 2, maybe 3 B. After all of the nades have come in support of Kragan on Ar trebui să rămână aici să meargă B, că nu se mai stă ăștia B, uite, eram sigur. Adică dacă stau oricum stau 2 sau... Cred că fac bine UG aici. Oh, merga? De fapt, cred că e mai bine un pic, că arma... This is the type of round if you're OG that it feels like you must win. Oh yeah. Considering how good of a campaign has been on the T side so far, but these are the ones where you Dacă iau și runda asta OG, e bun, e bine, bine. N-am pus boosterele azi, bă, adică noi am pus boosterul regalii, că n-am apucat. Bine că aveam calculatorul deschis, că am programat live-ul, că întârziam și mai mult cu live-ul. Mai bine joci premiere decât Face-It? Niciodată, ești bun. Vreau ce să te joci pe premieră live? Efectiv e așa, o monedă. O parte ai șansele, mi se pare că din unul din 2 meciuri ai decodat.
Păi ce crezi? Stai să ne harta. Nodios on one. There is the bit of a bailout, but hold on. Patty's at the back of the site. If he could just deny this, if he could just deny the play, he can't do that, but he could win the round. And there you have it. Heavy God is late, super late. Mamă, are dev, mă. Yeah, but look at this awkward angle. He can't stop the defuse. He can't stop the defuse. What's he supposed to do? Oh dear, OG fumble. Whew, just as we're saying, just as oh The no. eyelets, Chad. No. The eyelets, the laces. This is not good. The sole. The laces, the whole shoe. Should have been in a pair of Crocs. Dar de ce nu vreți să vă faceți verificare pe Faceit, mă? Nu înțeleg. Bă, fii atent, frate. Eu nu vă fără buletinul. Zi. După ce am jucat meciul la Ancient, am intrat cu unii pe Vertigo. Prima rundă, 2 ne-au tras direct în cap. Mă rog, se uitau în pământ și ne-au tras în cap. Și am zis, bă, hai să pierdem mai repede. Mergeam pe mine să ne omoare, nu ne omorau oamenii, mă. Da, mă, Și am pentru... zis, bă, soluția este, hai să ne aruncăm. Here we go again. Ne-am aruncat până am primit toți cooldown, jumătate de oră. Și am ajuns pe Scribble. Dar a fost frumos, a fost frumos. Aoleu, ce soartă tare. Da, mă, e foarte rău pe Premier, dar ana mea, problema e că înainte lumea s-a obișnuit să joace pe Faceit, era ok. Acum s-a băgat chestia asta, adică nu mai e diferența de tigrei, se joacă lumea în joc pe premierul ăla, că le apare rankul așa și nu-și dă seama că acolo joacă toți scodații care înainte erau pe matchmaking. Noi nu am să jucăm pe Faceit, că tot mai are level 10, Tibi are level 10. Ia, Dima Olhex, băiatul care a jucat în Streamers League în 89 de meciuri pe premier, a dat de 50 de codați. Păi să se joace ei aici, nebuni, niște soluri, să piardă elo. Că-s prea bustați la level 10 gen acum, cred, nu știu. Poate nu sunt. Paddy's here as well now. Yeah, this is actually a four-man defense now. Salazar could be in trouble. Oh, good work from Fiku ahead of the util. Fiku, the entry. Ce le faci, Fiku? He'll get 2. And Keto builds a whole round out of it. You'd think there would have been a double. E bună, Rodo. Unfortunately, Haide, măi. finishes what Keto couldn't. And it puts Kragan into a 1 versus 3. No fun for Kragan. Andrei No Valea nu e reason not to give țancă, it a mă? go. A, nu, e Andrei Vele. Nu, sau cum îl cheamă? Pe țancă. Damage onto Nexus. Smoke to Numele lui de isolate băiat. some jewels. A flash could be good. Bă, Fighting and isolating onto Regali. anticitul de la Faceit are... detectează foarte multe coduri. Și se updatează constant, adică și dacă o perioadă ce merge un cod, se updatează imediat, adică se ocupă foarte bine de anticit. Voi ce trebuie să înțelegeți e că nu există un anticit perfect, pentru că nu ai cum să faci anti la ceva ce nu știi că există, înțelegi? Adică tu mai întâi trebuie să știi că există o chestie și după care să-i faci counter la chestia asta. Adică, dau un exemplu, înainte să apară tiki-taka, nu știai că trebuie să strângi la buschet, înțelegi? Ia uite-l pe ea, așa, continuă, da. Adică, pe principiu, trebuie să apară ceva ca să faci contra, cum ar veni. Antistratul, înțelegi? Așa e și ca antistratul, ca să existe antistrate, să existe mai distrat. Da, frumos, băi. Da. Păcat că mulți au știut cum joacă Barcelona tiki-taka și n-au putut să-l oprească pe Busquets. Și n-au putut să oprească Barcelona. Mă rog. Yeah, I'm interested to see what they're doing with this execute. This is more than I just prefaced earlier. It's actually 3 smokes, 2 flashes, and 2 molotovs. So some fakery? Maybe. It's an awful lot of util, isn't it? Maybe some of it used just to vibe for map control. They have 3 players in a cluster. This is great. Look at Regali. Yeah, it's a huge info play. So he's going to get so much second mid information, which will tell this stack that already exists for OG over towards B that they are in the right place. Keto has a flash, so keep that in mind when the execute takes shape. He's having to worry about the link up the outside, sure, but this is a full set piece. They're going to have a smoke for the post plant if they get in. Oh, there won't be a post plant. Yeah, Heavy God is at least smoked off. But this is the flash from Keto. A couple of them in pool. Heavy God comes spamming around the corner. Kragan will find him. Nexus, though, at the back of the site, good for 2. Patty finds one back. Fiku on the reload, gets away. Keto punished. Looks good for the plant now. Oh, there's that second smoke. Make it third. Oh, l-a văzut. Salazar needs this. This is a battle of the Jewel Berettas. Bravo, Regali. Nu, s-a trecut la prins, mă, nu cred că-l știu. HP on Patty. But with Fiku taking down Kragan, he's in so much trouble. Bă, i-a tras Fiku, lol! He's going to get run down. Regali spots him out. Fiku swinging wide to double swing. And, oh, nice isolation. He finds the 1v1. Makes it so.
Time is on his side here. Fiku's playing with him. He's only got a couple of bullets. And Patty, a massive clutch for the boys. Wow, very well done there and under so much pressure. What was he on? 30 points of health when that started? Where was Fiku going? I think he was just trying to back off to open up the angle and hope that he would overswing in this, because there was no Rere kit că a in pierdut play. Bayern cu Milan, dar n-a pierdut cu Milan, a pierdut cu Lazio. Bă, Danilovski, bă, da, să moară frații mei de nu le iei. Ești direct ca babele alea. Le auzi și nu prea doar așa, nu prea le auzi, dar le potrivești cumva, să moară frații mei. Lazio Milano, o nouă echipă în seria. Să moară frații, ești exact ca babele alea, aud ele ceva și după care le potrivesc ele așa cum le convine, știi? Să vedem ce face azi Atletico de Madrid. Zurich, Atletico Zurich cu Inter Wolfsburg. Cu Inter München. Bravo voi, Danilovski. Bă, cum ce tir e? Tire. Cum se zice, mă? Bă, tire, cum e? Tir cumva, tir, ceva, tir. Dacă era un Champions League, era un sfert. Bă, cum regii. Yeah, well, let's see if OG can make this one work. They're dumping util. Deci dacă Simple s-a dus la Falcons pentru o lună, să nu mai spună nimeni de Messi că s-a dus în America să joace 3 meciuri în campionat. Deci să nu mai zică nimeni, da? Așa fac regii, se duc și să joace for fun. Și oricum, dacă Simple s-a dus la Falcons în împrumut, cum ar veni o lună și nu s-a așteptat nimeni, nu e o surpriză dacă și Mbappé se duce la Barcelona. Nici o surpriză nu e. Mă aștept la orice. Când te-ai trezit era dimineața. Bă, ce suntem 3000 de oameni, hai să faci și tu 1500 de like-uri. Bă, mă pune ecran negru. Bă, pune... Mersi frumos, Voxy, Andu Parascivescu, Rocobalt, Antonia, Ioana, mersi de follow. Sander, Total, Gabi, mersi frumos, băieți, bine ați venit. Și fete, corect. Back to pick up some of the cachet of util available. Kragan waltzing behind has secured the top banana control. 54 seconds. If they return for top mid and the bombers NEXUS joacă pe stream-ul celălalt. Could be issues. Și cât e scorul acum? Nu știu, era rău la ei, băteau rău Apex pe munte, dar nu știu. Bravo, bă! Hai, ficule. Nu, viața amândoi, dacă mai mura unul măcar. He's going to think one pip. He's not going to expect both side. Poate știu pe unde inside. Se uită la unde inside. Salazar dead. Oh, he knows where Kraken is. Nu cred. Keto looked mad as hell. Mamă, dar știa tot ce se întâmpla, că a fost trecurile perfect, ești nebun. Da, mă, să-mi dai repojar, mă. Mi-a scris, nu mai știu, Vlad, parcă, sau cine mi-a scris ieri. Tu mi-ai zis, da. Are pojar. Almost gets them locked and loaded. It's heavy god. If he could have contributed a little bit more there. Right. Okay. So if they're in demo review, you know what's the oopsie there? Because they needed to push. And now Da, e best of one aici. So it's like it kind of unraveled the stack. NEXUS, după ce vor bate pe aia, vor mai juca un meci astăzi? Nu, mâine. E un best of 3 pe zi. Bravo, Heavy. Queenix having a rough game, Alex. Only 3 kills. Not fun for him right now. And Keto trying to do the same as his teammate with that Desert Eagle. Patty's already in though. Patty's a real perpetual threat. So the bomb will be going down. Stray bullets spammed on down from Fiku. Ai. Salazar still has a Molotov to work with as well. E runde close, vă și la pistoale și la arme. Oh, he might want to get a move on. Oh, he might indeed. They can give this a go. Fiți atenți, nu crezi că dacă va juca bine ca Rifler se întoarce la Navi? Cred că din acest motiv Navi nu l-a vândut și l-a dat în arendă. Băi frate, e teren viral. Interested to see that Heavy God doesn't get involved within the round. Next round's a 2900 loss bonus. He doesn't really need the Galil. Mă rog, frații mei, direct teren extravilan, mâncați și gura ta. L-a dat în arendă pe Simple. S-au luat și ceva bani pentru arenda asta? Ne murim. De obicei, mă rog, la fotbal se promută uneori pentru împrumut. Da, nu, pinul zilei, pe bune, pinul zilei, hai să punem.
Might have to be Galil's or Mac 10s in the mix around some of these AK-47s. A good over Ai from idee Heavy dacă God s-au dat Nexus, ceva bani fortunate pentru to un smoke on împrumut? a Krag, and Nu știu, nu miss every cred. shot you don't take as Nu, că a zis thanks Navi for let me, nu știu ce. And we do get into rifle rounds. Nu cred că... Care e după tine explicația? Bă, Falcons ăștia nu joacă la Major. Falcons ăștia nu joacă la Major, cumva. Au nevoie de un jucător un jucător în locul lui Boros, pe care n-au cum să le ia acum, că toți jucătorii buni sunt la Major. Simple nu joacă la Major și nu o să joace nici la Navi la Major. Și îl iau să-i ajute la Blast. Știi? Doar că ei au zis o lună, n-au zis că doar la Blast cum ar veni. Deci o să vedem după care e faza, că poate merge treaba bine și îl cumpără ăia, că Falcons au nelimitat pe card, îți dai seama. Și cum îl dă Navi? Nu știu ce. There is a kit for Nexus, however, a couple of smokes, a molly, a flash, and a HE. There's a chance for the retake if OG want to give this one a go. Yeah, Heavy God's coming over late. They'll have a look. Poate nu-l dă, frate, neapărat în arendă, poate îl concesionează. See if they get a nibble. Smoke towards banana, molly towards triple. Or so you'd expect. No, haven't Been called off. The boss says, nah, too much to risk. Ziceau ăștia, râdeau ăștia că o să fie amuzant să-l pună pe... să sară Simple la casă B și să-i dea drop de AWP-ul Sampaios. Makes it sing beautiful work, and then once they know that Fiku's out of ammo, they're counting the bullets. He gets to use most of the ammo they have. They just charge through. They disrespect that side, and that's going to feel great for the Danes. It's a 1-1 game short. It's a best of one short, but one of these two teams will put themselves in the 2-1 bucket. That's two best of three opportunities to try and lock yourself in for the major, and neither of these teams would be in most people's top 8 from Group B. They are below that fringe. And also, you win this one here, you guarantee yourself a spot in the LCQ. And the teams from Group A of the LCQ, I don't know, there's a real chance. I think whoever's from Group B, those three names, they would be the favourites for me. And it would be huge for the individuals on OG, especially to kind of be in the organization's good books. If you show up and manage to secure OG stickers in CS2, certainly Vai că era rece. look very good in front of your employers. Explicați și mie grupa. Same could be said Nu for știi? Ecstatic. Nu. Glock-ul dacă era rece. Damage down under Kragan short. Gen că te doare în gât să spune dacă Ah. era Glock-ul rece. Ok. Frumoasă și elegantă și ușoară și legeră pentru 1.39. Ok. Ce zi azi, miercuri? Ah, cred că îi dau 60 de secunde. Boba Boba la mersi de... Na, ai zis și tu acum. Regali back with the AWP. Is he gonna maybe donate? Că pleacă timeout aici, nebun. He's gonna post up with the AWP. Păi da, mă, ce vrei, nu știam că... Na. 3/4. This will divide the decision making of Keto. He has to worry about Arch most likely, which does make the A defense more susceptible. Heavy God pit. And Bike and Nexius headshot. It's up to the two of them. Da, bravo. Bravo, Tibi. Nexius down to Queenix. Important frag posted, and Salazar, he's just hitting heads right now. Nails Keto, missed Molly. That's not the end of the world. Bomb will go down safe. Că dată cariera lui Simple a jucat doar de 2 ori Vertigo, cred că la Falcons se bagă pe a treia, da, o să joace la Falcons Vertigo, îți dai seama. Nu e după el. Dar se joacă, mă, la mix Vertigo. Sunt și pe Tibi. Sună că e safe. It's looking like these best of ones are certainly within touching distance. Oh yeah, for sure. And as we prefaced at the start of this, I would say the only thing that makes OG a favorite for anybody is name value. And you were just talking about if OG made it to the major. I think this is one of the rosters that has... Oh, hold on, I have a hunt on here. Fiku, can you even hold on to this M4? Yes, you can. Couple of tidy shots, sure, but you just padding the stats right now. Deci dau reset din fabrică. Give yourself a chance into Alex, both teams with lots of saves on their CT halves, but the difference... Unde ești în București? Quite clearly the pistols. Both pistols and conversions. Unde ești? Găsim o de-asta, o... Mai există săl de Xbox-uri. Need to see some individuals from OG stand up, and actually we are going to be seeing a timeout called by OG. Și-a retras băiatul la pin, nu pot să cred, bă, frate, bă. A, bă, Sorine, bă. Asta și răspuns, a zis că arendă e un cuvânt provenit din rusă. Ce bea, mă, Bregali, benzină? You can black out for a minute and suddenly realize, wow, it's 10-7. And that's why the saves are really justified, right? Because you want to give yourself as many gun round opportunities as possible, but once you lose a round in this fashion, great little trade work here. This one. Salazar. Cine a zis-o pe asta, mă? Păi stați liniștiți că dacă mă cerea de ce se era pe prima rețetă. Un băiat, a scris un băiat, Alin Cojo îl cheamă. A scris, era semifinală sau finală de meci de
De la Katowice? Hai că la un meci important. Și a zis, a zis că dacă mă țineam eram peste valeți ăștia. M-a distrus. Ideea e că se și spamă rău pe cea și cum am văzut fix mesajul la mama mea, a fost emotional damage direct. Exact stilul ăla, dacă nu mă accidentam la genunchi. Băi. Chat, faceți noi 2000 de like-uri în prima oră, avem deja 1200, suntem 3119 oameni. 3119. Pana a avut ghinionul și la anti-eco și la runda de pistoale. Dar să fie invers scorul, hai să vedem runda asta. Hai, runda asta și... And then he's gone up, throwing it through the smoke, and they're splitting A real fast. NEXUS, wow, good first bullet accuracy, takes down Patty. Dink through the wall, but still Queenix will find him. Now they know on the side, this is uncomfortable, can't hit the flip. Save again. And just like that, you feel like the site is lost. Keto has poked his way out of the arch smoke. I guess eventually you need to start going for some of these rounds. Yeah, you're running out of opportunities. It just doesn't feel good, does it? You've got a kit, sure, but you've got 3 to find. It's not a fun site to try and retake. Cum bă, GG? Ilie Dumitrescu al Counter-Strike-ului din materie de pariuri. Ce bilet avem astăzi, frate? N-am... Am uitat, de fapt, stai că pot. Stai că pot. Nu am... Dar stai că pot. Mai era ceva de seară. Ți-a mai rămas ceva de seară? O firmitură pe marginea castronului. Frumos. And they stay calm, don't they? These Danes, they don't get too riled up. No, full composure. Going through the motions right now. This would be Pune Cosmin, hai să te învăț ceva. O dă și după aia ai dat like și o să vezi că o să ai mai multe like-uri. Nu, dă lumea like-ul, ce o să vezi, ascultă-mă. Ei știu oamenii mei, nu vor să dea like-ul, frate. Dar oare de ce nu vor, mă, frate, să dea și like? Bă, frate, mă urăsc. Nu aprecizează și ei. Nu aprecizează și ei. Hai, fă gluma cu fața. Nu, mă, ce, de la faza aia pe Reddit, când a pus băiatul la poză cu statisticile YouTube-ului și când s-a văzut că un like este egal 50 de euro. Oare de acolo? Best of threes. That's the bar that we set to get through towards the major. As they now have picked up. Ia zic Costine, la aruncarea nerți pe Stavan. Yeah, if Salazar keeps this kind of level of form, if Patty continues to be finding impact rounds as he has, and especially in that first half, win another pistol clutch, 1-on-2. Yeah, 30 HP. Patty's been doing an awful lot as well as just the kills. A lot of damage, map control. Yep, taking space. Bă, cum au ăștia nutriționiști și ăla e cât casa poporului. Bun. Well, you see Raga there. He'll be off to coach Astralis soon. Only with OG temporarily. Dar stai, mă, că dacă au un nutriționist înseamnă că oamenii ăștia sunt jucători de counter, nu sunt sportivi. Adică sunt sportivi, dar cu creierul cum ar veni. Dacă omul bagă și arme și de-alea, ce poți să-i faci? Adică n-ai ce să-i faci. Ai best of 3 Nexus, nu? Da, e best of 3, da. Ha, BDN peste 25,5 kg din 2 hărți. Cotă? Is a likely point of access for Extend. Hai băi, tata B! The rotation point of Regali is starting to float back over through CT spawn now. But the top deci de acum, practic, pentru Nexus, dacă câștigă toate meciurile vor fi best of 3. Do we investigate elsewhere? Și dacă bat două, sunt la meci de calificare sau prin ascensul. Chiar v-am pus giveaways în link în descriere, să știți. So nobody close short says, and a defensive smoke towards pit. That's info. But it's 35 seconds. It looks like they will be heading towards this B side. The bomb heavily committed towards the top of the side. Yeah, but still the setup looks potent. Look at that. Regali will fire off the first shot. Now with a good one back, but not expecting Keto. Not expecting this third component. A missed shot, however. It's Keto that's got it on. No problem whatsoever. A strong setup. Salazar trying to maintain his T side off, but yeah, there's no way out. Yeah, NEXUS is there with Heavy God to lock the door, and down goes Salazar. Okay, okay. And Keto especially, they've decided that this game is far from done, far from over. You can see the passion in his communication. He's trying to Lionel Messi și-a donat al 8-lea balon de aur la Muzeul Barcelonei. Băi, ce gest!
Băi, CG, sincer. Gata, am dat like, am apăsat chiar de 2 ori pe buton. Aha, ai apăsat pe 2 ori pe buton, adică ai dat like și l-ai scos, Mersi frumos, frate. Mersi frumos, era frumos să avem și 2000 de like-uri. Era apreciabilă. Pare un live apreciabil, mai ales că... Bă, dar ce s-a întâmplat mă la aia cu Apex? S-a terminat mai repede? Să știu dacă anunț că începe Nexus mai devreme. Mamă, 13-5, deja au terminat, ok. Deci cum, Nexus la cât joacă? Mai e un match sau ce? Bă, Nexus poate să joace... Pana mea. După ce se termină de pe live-ul celălalt. Ce match? Streamul ăla e... Nexus joacă pe GAMERLEGION. E GAMERLEGION cu ENS. Dar ideea e că până se termină aici o să înceapă GAMERLEGION cu ENS direct. Easy for us. A dat balonul lui Benzema? Da, mă, de ce mă, că nu i-a furat niciunul lui Benzema? Păi mă aștept să spuneți că i-a furat un șulu Golovca. Oricum anul ăsta am dat la balonul. Sau gnoiere, cioamenii. Nahore. Mamă, ce am Nahore. Mă rup Jaxi la meciul lui Dinamo, de nu l-a făcut pe la cioamenii la orice atingere, dădea o pasă lateral. Băi, cioamenii, băi, frate! Deci în continuu, Mousepad, cred că are procente la el, mă. Regele, oricum, degeaba l-a lăudat și Mister Ilie. Bine, l-a lăudat și pe Răzvan Patriche. Sufletul, băi, sufletul echipei. Inima care bate în pieptul echipei Dinamo. A lovit una, a dat o pasă în prima repriză, a lovit-o în pământ, mi-a sărit o brază de-aia, mi-a dat în față. Mi-a lovit mingea în pământ, piciorul în pământ. Știi care zic, nu? Da, am mai vorbit câteva, dar... Astea-s mici, așa. But you're setting your reset round back one. And that's if you can't win. If you can win with them, obviously, that's great. If you can get the bomb down, that's going to help as well. But those are two key elements that haven't been able to do in the last 2 rounds. So OG turning the tide on this one. Nu are fizic mai mult de oamenii decât de Pogba. And that all came through the Fiku double, the pole on your screen right there. One of the remnants of OG. 1682 de like-uri, vă mulțumesc frumos celor 1682 de oameni de treabă. De treabă. Și mai ales prietenoși. Da, mulțumesc frumos. Ai asta, 11-11 și Doamne ajută, ești nebun. Aș juca frumos aseară la FCSB, că era mai interesant un Frosinone Ciampino. Dacă nu ești un parior de la full addict care pariază pe Liga a 4-a italiană, faptul că știi de echipă Ciampino înseamnă că ai ball knowledge. Bravo. Chiar acum caut să văd în ce ligă e. Staunch hold towards top middle with the AWP and NEXUS. Regali combined. FC Ciampino sau cum? Rotation of Quito on the way back over. Have you got to deal with the apartments leak if it isn't apps explode? Am pus giveaway privat în descriere. Am văzut că cu semnul exclamării giveaway nu te înțelegi cu oamenii. L-am pus giveaway privat în descriere dacă vreți să participați. Am fost o pereche de monu și transport. A Ciampino aeroport? Deși echipa, mă. Pe aeroportul din Ciampino. Polisportiva Città di Ciampino, uite. E un club. Oi, cam în față Regali aici. Bună, e bună, e bună. E bună, e bună rău de tot, e bună rău de tot. Să ia și AWP-ul. E bună rău de tot. Bravo, băi. Hai, o gru. Cosmin, mulțumesc frumos pentru că mi-ai trimis și mie tricou cu Nexus. Mersi, măcar tu dacă cei de la Nexus nu s-au ocupat. Mulțumesc mult. E intrat în chat? Da. No, e ok, frate, stai liniștit. Așa, și la mine, stai. Mi-au trimis tricoul ăla și mi-au zis să zic că e cu Jaxi pe spate. Ești nebun, de unde e? Direct cu Vlăduț. E ok, nu? Las. Noi care transferăm aici și creăm emoție, nu merităm și noi. Băi, este un tricou, băi. Nu este o mașină. Ar trebui să ne faceți statuie, băi. La ce performanțe au fost în România ca și co-casting și așa, ar trebui să ne faceți statuie. Da, da, nu strâmba.
Nu strâmba, tu cu ochelari și cu carne proaspăt, nu strâmba. Cu carne proaspătă. Îmi place foarte mult tricou, deci am mai zis să port tricoul ăsta pe mine astăzi. Pentru că pe ăsta l-am avut la calificarea cu Sync, dacă vă vine să credeți. A stat el, s-a uitat la live-ul ăla cu Sync și a zis, ăsta e tricoul norocos. Ce derupă castingul. Getting pressure applied now. Regali's on the rotation, but they are going to run at him. This one a hell of a flash. Peeking around, it pre-fires nicely onto Nodios. The rest flashed away. Bine, ce ai, că el în bază. Going up and over. Pulls his crosshair. Patty does deliver onto Fiku. They are into the B-side. Uite-l și pe bastardul ăsta cum Bun. se bagă mârșevește. Da, dar are Glock, e greu să-i omoare decât trebuie să ajungă super aproape de ei. Că acum nu prea mai contează. În mai. La Cluj. Poți fi și documentar. Am văzut film, nu documentar. L-a văzut, l-a văzut. Bravo, bă, bravo, bă, haide! Bravo, Regali. Nice, come on, you OG! Hai că ăla n-are bani, are galul. Salazar. Salazar Slytherin. I'm pretty sure you can always just stand in front of the smoke and you're not going to get burned. You see that right there? I see that. That was happening on Ancient yesterday. And I'm probably late to the party with this. Bă, da, adevărat, mi se pare un pic așa cumva la modul. Dai smoke molo și ăla stă în smoke, nu ia foc cumva și e prost, nu știu. There's just always a safe spot. I believe so. Interesting. Okay, that's. E bine, dai și nu un site-ul cu player props PCS. If you use that to your advantage like that, that's huge. That's massive. Yeah. You need to understand the Player dynamic. props PCS. Well, Ce e aia? But yeah, because it looked like he's standing in the flames. Exactly. It did. Yeah. Yeah. But he's got visibility out of Da, the să nu smoke. cratează Regali 1-2 acum. Meciul trecut a făcut 1-70 și a avut, i-a spart pe aia meciul trecut pe Keep in mind Invertigo. what we were seeing on Ancient, right? We were N-are seeing nimic, a avut și shot-uri grele de sincer, nu e ca și cum, că nu ratează de-astea ușoare așa, dar astea a zis ce savante, ce de-alea. Ce înseamnă player props? No, but that's all right. It's all Gen good. că ai zis tu de pariu pe player-ul. I think we had a time Că ai zis de nerds cu ăla, cu ștavul în care faci multe... Dacă Heavy God slăbește, ce nume va avea? So now it's going to be 4 Slim Shade. consecutive rounds right now from OG. They turn it into Te rog frumos să-mi faci promovare setului de pariuri, da? 13 to 11. Quite the comeback. The resilience from OG. Mai ales inferioare. Wasn't looking good on this CT. Mai ales fără, Fotocalie, băieți. mai ales fără să dea un șfanț. Yeah, you'd think Paddy would give him the AK. Come on, mate. Yeah, I'm top fragging, bro. Hai băieți. Oh, aproape 2000 de like. Hai mă, faci noi 2000 de like, mai avem 9 minute până la prima oră. Faci noi suntem 3600 de suflete frumoase și mai ales calde. În această zi de semi-răcoare. Hai runda asta, OG. Salutare, suflet cald. Top banana util dispelled from Fiku. Deep arch smoke, or long smoke, I should say. Looks like they're setting up for an A maneuver again. So, Nodios, this is similar Molotov that he used before when they were quite snappy with the split. Nice little way to clear out towards Porch completely. They're burrowed in towards brackets. Smoke starts to fade on long. Paddy not taking any chances. We'll be clearing out trash. Nobody singed, nobody home. 3/4 smoke. Pressure applied to long. Keto has to deal with that and is, well, very worried. He dips towards CT spawn. Yeah, good flash. It did delay them. Flash them both full screen. They can layer smokes late if they'd like. Yeah, here we go. Tata, seara se juca la face it cu Snappy. Oare vocile? Keto, he wants to be a part of the timing. Wow, hyper aware of the possibility. Asta nu cred. Something done with the dig. Surely they've done Hai, Regali. enough. But no, you have to get past Regali. He's missed his shot. Onto Kragan. Bă, cum s-a întors ăla, mă, frate, mă, așa, mă. He's got the kit. Got 2 to 5. They've got money. He should go for this. He should give it a good crack. Mamă, că Queenie și cum Nodios ăștia au 7 cu 14, amândoi joacă între oameni ăștia. The young Pole do it. This would be a huge opportunity for Fiku to put OG in pole position to close this best of 1. And to be 1 best of 3 away from the major. Kragan holding first, and he's just going to nail the headshot. Kragan precise in some of these high-pressure rounds, as it's going to be ecstatic, the first to 12. Paddy catching Keto there is insane, because I don't think that their first long smoke, the 3/4, showing a bit of ankle, had faded just yet, so he's so wary of it. Keto just slightly ahead of the play.
wanting to get the jump done. The German pushes through, gets taken down, that opens the door. Salazar with a deagle shot as well. Bang! Nu se le-a pe la omul, Davide. Eu făceam Caterin că nu se le-a pe la omul. They gave it everything they got, but I'm thinking about Keto's flank because he's hearing, what, 3 pairs of boots just charging and he thinks he's got a timing, but Patty just swivels around. Ai văzut că a zis Florin la mișto într-un video, Simple locul Boros cu Major și nu mai știu ce. Da, dar n-avea cum să joace Simple la Falcons, că nu-s la Major. Oricum, mi se pare interesant că nu s-a anunțat, adică pare că o să joace armă, dar nu s-a anunțat dacă rămâne Sampaius la ei, dar dacă nu rămâne Sampaius, pe cine ești nebun păstrezi? Adică dacă dai heal-ul Sampaius îl păstrezi pe Madden? Nu știu. Madden China. Never give up, never surrender. Madden NFL. Got T-side up for Salazar. He picked that one up off the corpse of Regali. See what he can do with it. Ia vezi, mă, băi. Towards the barrels or logs. Hai, Ogu. Hai runda asta overtime și ai. Nu, pistoalele și ai. And they also have lost vision immediately with that long smoke. So Ecstatic again. Hai bă cu spawn pentru OG, băi. Băi, ideea era că OG bat aici, au asigurat la sensul, adică indiferent de rezultat, e pana mea, au asigurat la sensul. Hai pe Priulică, că a intrat și el pe streamurile mele. Și e prietenul meu. Dar nu, că au spus că mai fac schimburi de roluri, de-aia zic, adică tot sensul din lume ar avea să joace Simple armă, îți dai seama, da. He's moving. He's communicating. He has a flash available. 5-man BX sec to take the map. Bă, 0 ăla e aproape, uite, vine și el la B. Da, dar are doar flash. Dar tot e bine. Vigo trying to catch the timing right of this HE, little premature. Chipping away at Crack. E bună. Look at the options for Keto. Has to stand in the middle of the site. The execution working. Patty, an opening. Still aggressive as NEXUS. Salazar finishes him quick scope from him. Bomb to be planted. Looking good for Ecstatic as Heavy God and Regali. They need to hurry up, pull up your socks, and get running. Heavy God comes through. Need a hero play out of one of them. Fiku does not have the health for this. This looks fantastic for Ecstatic. Nodios down with a huge nade onto Fiku. And now it's only Heavy God and Regali. What can you do, lads? A helpless final push. An orb not the weapon for the job. Time against them. And Ecstatic looking to pick up their second win. 2 opportunities to secure the major. Best of 3s required. Heavy God and Regali down. And there you have it. The Danes have managed to secure 13. Ce bulan au Ecstatic ăștia, pot să moară Jean aici de bun. That's fantastic news. Asta este 1-2 OG. The first major in Denmark. And they are so close. A great little win right there. We'll throw it over to Parla. Să vedem noi ce se întâmplă acum. E grupa greșită. Deci Heroic au pierdut, Monte au pierdut, Astralis bat, se zicem că bat GameRlegion aici. Heroica la bătaie? OG ar putea joace cu... Nu, zic eu că bat Astralis. Cred. Că joacă acum. La și un sfert. Da, nu știu ce să zic. OG ar putea să joace cu ENS. Dacă bat GameRlegion pe ENS, ar putea să joace mâine la 1-2 cu ENS. Ogu. Și Nexus, dacă bat acum, joacă mâine cu Heroic. La rezultatele astea. Ai văzut că ți-a făcut valoare HD card în draftul youtuberilor? Ai primit defensivă mare? Exact cum sunt eu în realitate, frate. Adică apăr impecabil, ești nebun, ce ai. Ha, mă, ce ai? Exact. 1 la 1. 1, 2 la 2. Să mă apuci tu de n-am un. văzut. I believe it was GameRlegion with that opening 4K on Nuke on CT side. They never 3 minute pentru 2000 de like-uri. Haide bă că putem. ZYYYTV of course
didn't even use the AWP in the first half, and we're still slaughtering. La ora 3 începe Nexus. După meciul ăsta, dacă se termină repede ăsta, poate să înceapă și la front sfert. Adică, both of the coaches behind both of these two teams decorated in their own right, but I would say for GameLegion, one of the added benefits of having Ash is he's someone that's got such a good understanding of Counter-Strike and the way that he approaches the Sebi, faci un gol. mistakes and find solutions. Iar nuke, bă, să moară Jana de nou, au avut game-uri ăștia doar nuke-uri jucate, incredibil. Dar nu-s fraieri, vin să știa pe nuke, au bătut pe Vitality, mi se pare. And you'd hope there's some changes for them. They started off on that T side, I believe, in the game versus Vitality, and were unable to really find too much. S-a zis că Goofy ăla nu e AFK. Ăsta are point de insta și rămâne în bază și când fac ăștia exec, pleacă din bază și dă smoke-ul ăsta. Ca să înțelegeți, ca să nu se prindă ăștia că fac exec. Vedeți? N-am văzut în viața mea așa ceva, dar asta e... Uite, vezi? Ăsta dă molotov și acum a plecat Goofy. Când dă Goofy ăsta, dă și la molotovul și pam. Here comes the smoke. Molly's also tossed in. It's the long range smoke back Smoke heaven. the top into heaven. That's a beautiful smoke. Very nicely done from the observer as well to catch that. And now Kyla straight in. Double Glock headshots. Oof. You were saying you're on the watch for Julies. Well, they've been instantly evaporated into this round. And Acorn now, the Dane, is going to try and piece together a comeback. Yet to get the bomb planted, but Hades going to go in for it now. The pressure swarming, swelling into this round for GamerLegion. They had a rough start against Vitality, and that was on the T side of things, and on the CT side, it's not really faring any better as Isaac just gets rushed down by 3 and ents secure their first round. Ai. You see that one becoming more and more common as well. Cum a ajuns Vol să stea în mijloc? Bă, nu știu, nu cred că e legal, cred că e Snax, nu cred că au schimbat, dar... The amount of faith you have to have in that. The map geometry am văzut și eu că makes me feel a bit uncomfortable. But the round itself, l-au văzut direct pe Snax, e incredibil. High IQ plays on the opening pistol round, caught them off guard, but also hitting the shots. That's what matters, right? On that burst out towards the upper site, you find those connections. And Acor, at least getting 2 into the pistol round, Acor can do so much for this team. I feel like he's one of those players, Vince, that we still haven't really seen the highest skill ceiling that he could push himself to. Uite Nature, da, bă. And he's got to back up his boy Kios in a game like this. Dehart outside with a mat 10. Okay, 5-7 straight to the face from Snax. Snax is hungry. Snax is hungry. Haide, fim fomentat. Shot rains out. Aia Big Apple-ul. Mamă, uite că ăștia au ieșit la ușă, bă. And carefully, but he's managed to draw 2 players away from the A side, which is where the T's are now spilling into. Through on main side, Isaac round the back. Kyla has some ideas as to Hut being pressured into, and is going to go and have a quick look for his teammates. The spray's rough though, and Volt punishes him with the MP9. Bun, 4-2. Down to just 2 players. Hades. He might be brought back down to the underworld in this round. 47 seconds on the clock. Dar de ce acest meta cu forța a doua rundă cetel și la modul 12? Sunt echipe care forțează. Echipe pe care nu forțează. Body blocked as well, providing an extra element of cover there. Now it's about the retake then. Can the CTs mount this one and cause an upset round, or will Hades and Goofy defend? GamerLegion will be desperate to make the most of this very solid start into the round, but they've lost another one. But there's the double peak. Isaac with the Galil picked up off the corpse of the T's. Get tag. There's Goofy stuck on the back of the site. In this post-plant, one player is low. This is a winnable round now as the double spray comes in, and Goofy has 11 bullets to his name. Bravo, with his sidearm. With the USP that gets it done, and with the Let's go, GamerLegion! It's going to be close. This is going to come down to milliseconds. Does he have it in time? Oh no, it's a millisecond away and ends up stolen it. 2-0, heartbreaking. Ce m-a fost 0, nu mi-am dat seama. Păi păreau primele secunde că se duc mai repede, ești de bun. Băi. GamerLegion on the retake. Playing into the hands of Goofy. Like dacă te-a păcălit Jaxy. Ce ai crezut că a luat GamerLegion runda? When you think it's all over, when you think you've finally been able to pick. Ai vorbit tu repede, da mă frate, mă. Păi da, tu ai vorbit, ai spus că... Da, că sigur, aia asta. Dacă nu vorbeam eu, sigur dădeau defuse, frate, ce ai? It's 2 on the board for ends. A clean house at least, all weapons lost off the back of it, but they buy straight back in with the SMGs. And Kyla, he's opened up control down through the vent and into the lower site in a matter of seconds. How did CTs respond to this one? Mostly 5-7s. You're playing those close angles. Snax
He's got a sinking feeling that there is an imposter down on the B Cromozomul e side. aici, cred. Mamă, vezi că ăla s-a dus peste Kyler ăsta. Normally, if a player gets down vents that early, they just hide in vents, they just chill there for ages, and he's gonna get winged. Down to 2 HP, this could also fall apart. Double player stack in the ramp, there's gonna be a third player there as well momentarily, so 2v2 comes out. MP9 still in play from Kios, who gets traded by Goofy, who continues to just land those entries thick and fast as he did against Bravo, Turret as well. But now those two pistols just sing together, chime in for a double of their own, leaving the Dane of Glaive with it all to do. Bravo, băi, GAMERLEGION! Vezi ce faci, GAMERLEGION, faci un gol! Bravo, băi, băieții! Fine margins on this one, scrappy stuff. Mos. Snacks with the timing as well. Oh boy. If you get that backstab off from the lower site already, ramp control would have been gone in seconds. Se mișca mai repede, ai vorbit tu și a luat un slow motion. Da, frate, cer scuze. Damn, Vince. Cer și o scuze la... Already showing signs of having a very back and forth. Nax egal heavier god, ok. Ok. Bine, băi, cea 2000 de like-uri într-o oră să rămână mult de tot. Volti gâlă, nu știu ce să zic. Nax pare. Cred că s-au așezat mai mult în funcție de pozițiile pe care le-au pe hartă, nu cred că... Trebuie să mănâncați urtă pe pâine sau parizer picant? Oh. E băgat așa mult la... Nu știu. La de-astea așa la... Există? La delicatese de-astea așa, nu știu. E băgat așa, câte șanse are GAMERLEGION să se califice? Ca procente, nici Dumnezeu nu știe, ca șanse, nu mai e 1-1 acum, adică poate să piardă un meci și după dacă ba două se califică sau mai au un las șans. Ar trebui să vorbești cu un podcast, hai să vedem ce facă, da. Dacă pierde, îți dai seama că nu o să avem niciun chef. 47 seconds on the clock. Getting ready for the full take. Molotov will force Volt into an uncomfortable angle. Bine, Sebi! N-are nimic. Taken down in the end as the flames will remove him. Isaac so confused at the back of the bomb site, can't see anything, but Snacks, crystal clear vision. Snap onto 2, trying to hold this back. You don't want to give up anymore though. You've already lost 2 weapons into this round. Sneaks downstairs though, through the vents, Molotov in. Hai că ăștia n-au armuri, zice, bună, pistoale și n-au armuri. Bună! A văzut și pe ăla la ușă. Bravo, băi, Snacks, ai lăsat să vă bateți toți frumos. Frumos, băi, Snacks, bravo. Hai mă, că e echipa bună, mă, e echipa bună, mă, bravo, băi. Lol, Snacks are măr pe masă, ați văzut? Are mărul pe masă! E greu, mă, când are mărul pe masă să nu joace bine, ești nebun. Doar în țările astea exotice unde nu există măr. Uite-te la Kill, zici că e Jeffrey Dahmer. Dahmer. Jeffrey Dahmer. Dahmer, fotbalist la... Ai văzut serialul, mă? Ce serial? Ăla cu Jeffrey Dahmer, ăla cu criminalul. One of the finest teams in Counter-Strike history he was a part of. And he'll be hoping that this is the beginning of something special for GAMERLEGIon. Ciudat. Snacks, speak of the man, and he will deliver. This is the Eco round, so there should be a bit of a bashing. Frumos. And indeed it will. It's a very fast-paced round and a very abrupt. A GAMERLEGIon face un gol. String two together. O fi gâlă, mă, acum Volt. Easy pickings then. No bomb plant, no casualties. Dă un mesaj. So the ideal scenario for GAMERLEGIon into the Uite, nu l-am întrebat. Las că te după meci dau mesaj. Salut, ești cumva igâlă? Salut, ești cumva noul igâlă? Dong 095 rating, watch player, logic, mă, ce ai mort. Bine, 095 cu 2 și ăla are un 51-60. Zi, vă ăla e monstru, sunt curios dacă joacă așa și Cloud9 azi. Nu știu ce joacă Volt, dar Volt regele. Da, nu știu ce poziție are Volt. Nu e frumos să te scarpi în nas pe live. QKD a spus chestia asta în direct. Deci, Costine, cartonaș galben. Am muci permanent, mă trezesc ca muci, mă culc ca muci. Am și o muci. Să opere și o muci. Down secret. Jiggle peek for information. Acor, as soon as he catches whiff of a player pushing by, he dashes the Molotov to break the timing and slow down any sort of opportunity for them. Nu sunt de aia de special vețel, din păcate.
Era simplu așa. Nu e coptură, e un băiat trebuie să minați. Coptură galbenă, apă plată, apă minerală. Mâncam și eu poftă bună, băi, Alexandru, nu? Poftă bună. Mâncam și eu. Dai seama băiatul ăla cum a murdar pe mâini. Murdar pe mâini. De 3-4 mezeluri diferite, mâncam și eu, nu? Mâncam și un pic. Scuze. Lasă, ok, mănâncă snack pe toți aici, nu vezi 8 cu 2 regele. As he tries to rotate downstairs where Acor is laid in wait with his M4, it's just a case of picking apart the small threads away from Ents now. Câți bani primești per live cu Andu? Adică câți bani îmi dă mie? Mult prea puțin. Avem un contract de imagine. Drepturile sunt cum e la Mbappé cu Real. 100% drepturi, eu. Frumos. Și pe mine mai am niște clauze, trebuie să mor la un meci. L-a auzit pe ăla. Ce le faceți, băi, GamerLegion, băi? Hai, GamerLegion, faci un gol! Hai, faci un gol! Mănânc parizelul pe șantier și l-aud pe Costin cu orăște de mușcio, ok. A? Nu mi se pare așa de mare NEXUS, adică am văzut... Era mai mare pe vremuri. Nu e prime acum, nu știu. Se pare ok. Se pare ok că ai trăit toată viața pe lângă semințe, ești nebun, normal că se pare ok. Adică ce vrei să spui de Vali? E uriaș. Acum e slab, oricum, l-a zis după semințe vreo în ultimul timp, să moară frații mei, ești nebun. Dacă n-avea 2,05 m, nu sunt fac vântul pe stradă, dar ce ai, e slab rău. A, ziceți că a fost la Pașa London School? Ok. Scandalous shots. Isaac down to 9. Molotov's missed. It allows safe passage downstairs quicker than they'd have anticipated. That could force some rotations away. 2 players already low, and Kios being forced out. Just spitting bullets is Kyler. Takes his man. Acor, no bullets left in the magazine, has to replenish it, and that's going to buy up a little bit of space and time for Ents to push down ramp. They've kept Goofy here as well. He's got so many Ce faci, mă, Volt, la mor pe Isaac? Mama, ai întors armele, Volt. 2v3. There's a chance for Ents, though, in this round. There's still plenty of time. Dave walking a tightrope back round towards the ramp, back spots them out with a tech, trying to pepper them with it. Bă, e bine și așa, mamă. E bine și așa, e bine și așa. Parcă n-au niciun timing ăștia, îmi spun acum, e bine rău de tot. Haide, băi, hai GamerLegion. Haide. Hai că la 2-1 după au 2 șanse mari și lași chance în caz de ceva. That he has in store for Counter-Strike, a player that bounced around the Danish scene for quite some time, felt was honestly disrespected a lot of the time as well. People didn't really believe, and that's a bit of an awkward one, isn't it? Mamă, scurte astea! No, just clapped his teammate. Pure reaction. Scuză-mă, frate, n-te-am văzut, m-am speriat. Eram într-un moment așa și ai venit și toate și fix în momentul ăla. M-am speriat, scuză-mă, eram și eu. Mai prins. Hades has had a very slow start. 1-7, and he's one of the guys that you need to perform. They won mainly off the back of him having an outrageous performance in their previous game. Mă, ia cu pâine, bă! Ia cu pâine să-mi cadă greu. The early body language, the positioning, quickly falling against them. Hades, though, a sniper with a hell of a scope. He's got it attached for max precision, but the same could be said about Acor. In the battle of the AWP, he falls short this time. Isaac playing around the edge of the smoke, spams the bullet straight onto Glaive. Kylar low HP and will be taken down by the nade. Ce le faceți, GamerLegion? Ce le faceți, GamerLegion? Totul de la runda aia de la Eco, ești nebun, îi bagă la balamuc. Come on, you GamerLegion! Dar ce s-o fi tuns Isaac, cum a pierdut rolul la Vikingi acolo sau ce s-a întâmplat? N-a luat casting-ul. Ce preluare a făcut Kyler și era Blajkovski, bună! Mamă, uite-mă că are, mă, bol knowledge, băi. Bună, mă, bună. Transfer News Live. Cu durere în suflet, test cu următoarele rânduri.
Real Madrid and Kylian Mbappé have reached an agreement Ce a zis Fabrizio? for the summer. And yet it feels like they've only done it maybe once so far in these rounds. 5 ani contract, 15 milioane pe sezon. Cam puțin dacă mă întreb pe mine. E, n-a ales banii, a ales performanța, nu? Da, hai că performanță, da. Și 150 de milioane bonus pe care o să-i primească gen la semnătură în 5 ani. Păi Și această mutare se va anunța în momentul în care este imposibil pentru cele două cluburi să se întâlnească în Champions League. Adică, în caz că e una eliminată, da. Acum ce facem? Susținem PSG-ul, nu? Hai, PSG-ul face un gol. Păi, susținem viitorul jucător al echipei Real Madrid, nu? Ești fan mânjit, adică. Nu, frate. Nu un meci direct, dar susținem acolo să fie bine, nu? Oricum putea să vină la Dinamo, zic că avea impact mai mare. Nu cred că putea să joace de rege la Andala. Cred că avea loc. Era și greu, da, într-adevăr. Și politic pe partea aia acolo, da. Greu. Hai, GAMERLEGION, faci un gol. Also, the other thing as well, their reads, their protocols, their retakes, their counter utility has been so on point in this game. Nu e eliminator, e meci de 1-1 ăsta. Cine câștigă de aici face 2-1 și joacă best of 3 de calificare, cine pierde 1-2 joacă de eliminare. Nu. Ce le face Isaac? Isaac Newton. Oh, se uita bine Isaac. Să mor, voi doi sunteți ca Răzvan și Dani. Neața cu Răzvan și Dani. Am dus și Costi. One that he hoped will be a happy ending. Am dus și Costi, wow. Da, asta știi ce nume e ăsta? Direct de... Asta e nume de cârciumă, da, ești de budă. Că mănânci doi mici. Era asta Andu și Costi. Da. Mergem să luăm și noi mici și o bere la Andu și Costi. Amiaza cu Andu și Costi. Or anything that you can get hype about if you're Ents. You get a post plant here, a post plant there, but GAMERLEGION is still locking it down. Especially when you think about the fact that one of those 2 rounds was off the millisecond defuse attempt. Bodega Andu Costi urâte astea. It's kind of scary. Și frizerie, Andu Costi. Andu Costi bună. Neața cu Andu și Mari. Neața cu Alexandru și Marian. Alexandru și Marian, cabinet de avocatură. Cine a scris asta? Unde? Nu, eu, am zis-o eu în capul meu. Bună. Dacă scrie altcineva era mai bună, nu? Bună. Nu că am vrut să citesc chiar că n-am înțeles-o din prima, dar acum mi-e rușine să te mai trebuie să mă ușat. Cabinetul de avocatură, mă, Alexandru și Marian. Ok, da. Nu, Alexandru, Marian și asociații. Da, așa, da. Și asociații. Forthcoming in terms of information on the side of Snacks. He'll have a good read of the situation as close to as control as possible. There's Keybox is jumping up and down with that HE, but it's Hades that flicks into action. One of the first times that the Ents roster has had the opening pick. Can they exploit this? Getting onto the site, not so much of a problem, but maintaining it and holding it and controlling it has been. And Snacks now playing a different angle. He's had a very good half, 11-2 so far in this round. A well-timed smoke is going to force the tease away again. Bă, da, CS16 nu era un fake vent și un vent normal, nu? Erau ambele, puteai să uși pe ambele, nu? Parcă. Da. Puteai să... Da, nu puteai să stai în picioare în vent. Adică stăteai în crouch în vent și, mă rog, de fapt la începutul jocului puteai să stai în picioare, în amândouă. La 1.6, mă? Nu, la începutul jocului, la CSGO. A, și la CSGO. La CSGO puteai stai în picioare, la CS 16 în crouch. Vârânceanu și Rădulescu sunt la cuplu de atacanți de prin 1960 la CAO Oradea. Băi, erau 2 atacanți la Dej, unul Rădulescu în stângaci și unul Vârânceanu, masiv. 2 golgheteri. Golgeteri. Ce părere ai de Nana de la Steaua? E incredibil. Fundaj dreapta ca Nana, sincer.
Greu sau nu știu dacă s-a mai văzut pe tărâmul românesc. So players down with the bomb. Ce masă trăiesc cu Heroic? So 5 of 10 will make it through to the next round with their weapons. Ce dacă a început? Păi ar trebui că ceva părea la și un sfert acum, nu știu dacă a început. A început, e 1-0 Heroic. Se joacă Mirage. But your money is not going to be in the best of possible shape, so you have to be very careful. Hence the timeout. Ash wants to make sure everyone's in the same page. Eu aici țin cu ENS, nu? De ce ții cu ENS, frate? Chiar ești mânjit, nu? Mamă, nu pot să cred, bă, ce spurcat e, bă, nu pot să cred așa ceva. Ce mie de snacks, da. Cum să nu-ți placă de snacks, regele? Da, așa spui, nu? Vrei 7-3 sau 7-4? Bă, nu mai da, bă, fake info, Robert Ilea, că am intrat la fabrică, n-a pus nimic de Mbappé. Poate a pus pe Twitter, dar de ce postează pe am Twitter? Da, mă, n-a anunțat, dar o să anunțe 100%, da. Oricum îți dai seama că ăștia acum bagă știri, ești nebun cu ce s-a căcat Mbappé, doar mai dă mai click, adică... Logic. Pe paginile alea Madrid Extra, Barcelona Extra, toate alea. Malea, Barça versus Madrid, Madrid versus Barça. N-am văzut, era o poză Real Madrid-Barcelona 19-0. Kylian a înscris de 18 ori. Băi, frate, ce? Nu dai mă cu aia, copiii aia, cu indienii aia de... Te trezesc doar să inteze poze de alea. 28.000 de like-uri avea, ca idee. Deci părea legit. Nu, dar voi știți ce m-a distrus și mi-a dat seama că nivelul de verificare așa pe tot ce se întâmplă pe internet e zero. E când un tovarăș de-al meu, nu o să dau nume, dar a luat de-a câștigat nevasta la loteria vizelor și a plecat în America. Omul e în America, suporter FCSB, Steaua, tot full. Omul a dat share la o poză fake cu Cristiano Ronaldo și Messi. Cred că știți fake-ul ăla de a circulat pe ultimele perioade. Nu știu care. Au fost mai multe. Stai așa un pic. Hai să vedem cum scopă este. Dar se vede clar în poză că n-au ăia mâna unul lângă altul, adică... A, el cu ei? Deci e o poză, deci el a dat share la o poză și poza asta a postat-o El Tigre francez pe 2 februarie, historical fotografii și n-am cum să vă explic. Stai că o pun pe grup, da? Deci poza e o poză făcută de Messi, nu de Ronaldo, de Messi mi se pare, cu altcineva, dar se vede că e cu altcineva că... Bună, bună, bună. Bravo, băi, haide, sincer. Și omul mi-a dat poza aia și a pus inimă. Bă, de generație cu mine în general, adică la modul... Și uitați-vă, uite poza, na. Hai că mi-a intrat fasul ăla, man. O pun pe, dacă vreți să o vedeți și voi, o pun pe React, pe Discord. Și vă arăt după, bine? Am pus-o pe React, na. Cum pare când a dat share două legende ce și-au strâns mâna. Adică, vă uitați și voi la Ronaldo, la cămașa lui, care 7 mâini pe ele, ești de bun, adică e evident că e un Photoshop penal, adică poza aia nu există. Și ăla de-a pus poza, ăla de-a pus poza, șterge toate cum, ăla El Tigres francez ăla de are 200.000, bă, 200.000 de oameni au apreciat poza asta. A șterge toate comentariile care demonstrează că poza e falsă, îți dai seama. Ceva rău de tot. Și uite, pentru oamenii care nu pot intra pe canalul de membri, poți să dai... Dar nu, că degeaba vă arăt pe telefon, că dacă vă arăt pe telefon nu vă dați seama, adică nu... Ok. E prea... Nu știu, o să vă arăt de la sfârșit că am pus-o pe Discord și vă arăt de pe calculator, dar... Stai, dar nu se vede, mă, pe ăsta. Uite, nu, pana nu se vede, gen. Adică, mă rog, dacă te uiți la... Nu știu cum să zic, dacă te uiți la... Dar Messi are umbră pe el, Ronaldo nu are. Nu știu, dar uite-te la... Îl ține cineva de spate pe Ronaldo. Și mâna lui Messi teoretic e în altă parte. Sau, mă rog, ideea e că Ronaldo are o mână și pe stânga și pe dreapta. Și Messi teoretic nu poate să-l ține de ambele shoulder, nu? Te pup, Robico, mersi frumos. Messi a făcut niște lucruri... Bă, 206.000 de like-uri și mă gândeam așa să-i scriu pe Facebook acolo, să nu-i scriu, zic, lasă-mă. Nu-i stric fericirea la om. Bă, dar ce face Trence?
Hai GAMERLEGION, faci un gol! Faci un gol! Ce faci volte joci leapșa cu ăsta? Lasă-l băi frate, băi și pe el că a obosit. N-are stamina Hades ăsta. Băi băiatule, dar numai ăsta joacă. Bine, Sebi. L-a anunțat Fabrizio pe Simple la Falcons? Nu. Bă, dacă el joacă foarte bine Hades ăsta, jur. Da. E bun. Un mic, cum îl chema pe ăsta, mă? Uț, frate. Stitch sau Lilo, nu mai știu care era dintre cei doi. Cred că era Stitch. Sebi, nu s-au curat Madrid. You know, both times you kind of start to believe a little bit, thinking, Ce anume? there's some of these opportunities where Hades being Cine? given a chance and he's hitting the hard ones. That's the scary part. Pe Like, he's hitting Sebastian. those Pe Volt. shots. Bă, îi dau să dau un să se califice și mai rămâne în România, că probabil o să aibă și eu o pauză, cred că. Vine la un șpriț. Dacă vrea să facem un podcast. El întrebă, îți dai seama, Ronaldo sau Messi de astea? Astea scurte. Întrebare de pus? E logic, nu? Mai pune întrebarea asta? Logic. Ronaldo sau Messi, Barça sau Real, Deci se mai pune întrebarea. Manchester sau Londra, nu? Manchester sau Londra? Păi nu? Ce vrei să-l întrebi? Care e echipa inferioară din Manchester? City? Nu știu unde e, cred că sunt în Londra, nu știu. Hai doarele. Una. Bă, nu mai ține quest! Deci uite și tu, băi, își Dar nu e propriul zi, conațional, băi, pentru niște bani, băi, pentru niște lei, pentru niște marafeți. Dar nu e Bravo, meci de Sebi. eliminare, ce contează? Păi și cum adică ce contează? Și asigură, au 2-1, joacă două besturi de calificare și au și la șans dacă bat aici. Bine, mă, haide, mă, Ens. Pardon, E prost, mă. haide, bă, GAMERLEGION. Ce rău îți pare, băi, frate, băi. Și cum e cu pumnul strâns sub masă? Oricum, Ens, eu țin cu Ens de mult, mă. De mic. De când juca Alu. De când juca Alu. Alu cui? Alu Nicu. Cine? Știi povestea cu Alu și cu energizantele, nu? This Red Bull for the commercial? Da. A? Nu știu. Era primul jucător care intra în locul lui Fiflar în legenda, la Nipol la legendar. Și erau începuturile că nu prea erau sponsor cu da, nu prea se știau care-i treaba. Și la un moment dat erau la un lan ăsta pe niște mese de-astea de cofetărie. Mă rog, un lan care arăta bine pe vremea aia, îți dai seama. Exact de cofetărie. Erau, bă, arăta marfă pentru 2014 când juca el acolo. Și la un moment dat era lui ăsta sete și erau voice-com-uri s-au apărut voice-com-urile după și îl întreba pe Fiflar în ăsta și intra Are these Red Bulls only for commercial or we can actually drink them? Și îl vorbește pe Freiberg ăla rusul și zicea we can drink them. Dar ai văzut că, nu știu dacă mai țin, dar toți au făcut o pauză, toți așa și au înregistrat și au zis nu, you can drink them. Dai seama, omul s-a gândit că nici măcar o doză de energizant nu merită, ești bun. Dar mai știi că a început prost Alu la Nipol când a venit. A început super prost. Erau mesele de la Andu și Costi, pe bune. Ce aia, mă, show-ul de pe lume. Anul pe scaune de cofetărie. Na, ce vrei? But the T's dropping all around him, and now it is all down to the veteran, and there's not much he can do. Hades and D hai cu baio, băi. So important there, Jackie. They got that one done clean. Yeah, it's not just about winning the rounds, it's about doing it with a bit more dominance now. Building the cash and getting through it. Îmi place 4.000 de oameni aici, mă, la... Individually as well, you take that one to the back, print that out, slip it on the fridge. Dați și voi un like. Nice couple of shots there. 9-5. Hai cu 2500 lei, chat. 2500 lei. Avem 2300 lei. 150 de like face 2500. Nu s-a părut Alex, nu am urmărit așa de mult. Nu am urmărit echipele lui Alexis, sincer, adică... Nu o să... Plus că a fost o perioadă în care au fost niște ani în care nu m-am uitat atât de mult la tier 1, gen la meciuri propriu zis, pentru că nu erau români și nici nu aveam drepturi și făceam stream paralel practic cu meciurile alea, știi, și era mai complicat, nu puteai să urmărești continuu. Era slăbuț oricum Alexis la Nipol.
GAMERLEGION, Chiar but aseară mă you would uitam. hope Exact that aseară m-am Ash and the uitat rest of the la... troops have gone back to the drawing board. They 6-0 came up with heroic. some Ok. ideas as to how they can improve in this one. Acum, Because make no mistake, aproape although bați ieri Ents have had a Spirit și very astea rough cocoșează game hero. so Dar de fapt, far, stai mă, de fapt nu if you sunt allow them hero the heroic luxury ea of pe getting Miraj. established and stable on their CT side, you are going to be in for a Bă, da, world stați să of vedeți ce show o să fie pe Twitter la heroic. Să vedeți ce le fac heroic ea lui Astralis. Mamă, să vedeți show-uri. Cred că minim 3-4 mimuri dacă îi bat. Minim. Stays alive and drops the smoke. That was the important part of the play. No one funnels Oricum a fost instantly fake in to ăsta. look for the pick though, so the nade won't deal damage. Fall short. Să vedeți full de mimuri. E nevoie de aprobare de la celălalt dacă vrei să te uiți la un match un stream pornit. Da, bro. Adică, nu că eu am contract semnat și am plătit drepturi. Am plătit 1000 de euro pentru drepturi. Nu ai voie să... Concursul ăsta e cum e Champions League, nu poți să-mi deschid eu o poză de televiziune să transmit alea. Trebuie să cumpăr drepturile de la oameni, de la organizator, cum ar veni. Doi la doi. They're still in with a chance here. There's 13 seconds left. Jackie, it's a 2-on-2. How has it got to this position? The acrobatics, what is going on? Dihar waiting to be the neck breaker onto A-Court and Snacks. As he falls down, he realizes the round is gone. Uite mă, Costine, mersi mult de tot. Are nervi 14 boabe, Stav are 3. Respect. A, tu m-ai întrebat gen între ei doi, mă? 3-2, da. Eu ți-am scăpat Astralis, mă, gen, nu că... Nu m-am gândit că... Eu n-am știut că pot să parieze pe ei. Mergi, Stav, ne-a întrebat cu două nume. Da, mă, dar n-am știut ce... N-am știut dacă... Bă, ideea e că la aia e mai team effort cumva la Astralis, adică joacă toți bine cumva, nu prea are loc niciunul să facă multe fraguri. La Nerds acolo e full star player, adică ca și fraguri, Vertical are cea mai mari șanse. Oricum nu te gândeai tu că mă refer la cine face mai multe fraguri dintre ei. Eu m-am gândit la echipă, oricum cred că încă poate să bată Astralis, dar... Gen... Dar nu știu ce cot aveau Astralis înainte de meciul cu Heroic. Aveau cotă mai mică, 1.40, zic eu, pentru că o cunosc. Pentru că am... Na. Păi da, 1.40, na, pana mea, hai să vedem că uite, pare 4 la 3, 6-1, se întoarce meciul. Snacks hits the connection, puts one straight between the eyes. Hades able to at least find one clap back, but they're low on health and they're still losing players. Cum încape Snacks în vent? Ok, Octa. So much downstairs already in Hades. Aggressive PK. He feels confident to do this because he has that secondary unit that's watching his back. But there is a way back up onto the A site right now. Everyone's vacated apart from Dihar, and Dihar's preoccupied with outside. There's a way they can just slip into A lane here and completely catch Dihar off guard. And he's not even nailing these shots. He's down to 20 HP. He can't afford to re-peek too often. GAMERLEGION have brute forced their way onto the A side. And there's actually a way here that Ents may have to save. One of those three weapons will not be brought into the next either. Dihar. Safe. Hai, GAMERLEGION, faci un gol! On the first face up towards Secret. So E, low on health faci as un well. gol. Just 21 left De ce to nu mai his pui mă name. caieri pe ecran sau ai pus? Ai pus. N-ai pus. Ce să pun? These rounds Celălalt have been really scor, dangerous. Am pus acolo că juca Regali la... Era român, n-am pus la celălalt meci. They knew exactly what they needed to do. Just Acum one când o să AK joace they go Nexus, to pot să this with. pun în paralel Vitality cu Cloud9, de exemplu. Na, a jucat de... Păi nu, mă refer că e meci de calificare, na, să știe lumea în cazul în care... Anii albinuțelor, nu? So although Ents started this CT side in such a solid fashion, Legion, this aggressive style that we didn't really see from Ents for most of those opening rounds, is paying out so well for them. Another tactical timeout called. Ce oră preconizezi Costine că termin live-ul? Glaive and Cuban are going to be in deep conversation, I would imagine, and trying to figure Nu out știu, pana mea, mult. Adică where they go from here. joacă They've Nexus got și după care joacă și Spirit. Hai că las pe ei, poate să e un 2-0, dar... Depinde, da, nu știu. This is starting to slip away if you're Ents. You're starting to get worried. You're looking over. Depinde și de Vitality, depinde. A? La 3-0 Spirit se duc, nu? Straight up. Da, și Vitality zic. The fact that Snacks, by the way, is one of the top fraggers and is landing these Check MMR, ne uită la MMR după meciul ăsta. Că după meciul ăsta începe Nexus, fix pe stream-ul ăsta. Dacă mai au GAMERLEGION 3 runde acum, nu știu, să vedem. Ar putea să înceapă chiar mai repede de fix.
Când fragul ea bine era tot fragări. Bă, n-au mă cum să fie toți la fel de buni. Acum din echipa aia doar 2 trebuie să mai facă la fel de multe fraguri. Adică ești la un sistem cam cum e la Navi, în care toți trebuie să strălucească. Nu e unul neapărat foc, știi? Adică toți au șansele lor. Că sunt toți foarte buni și nu poți să îl pui pe unul să fie câine. Că chiar sunt toți buni, adică toți poate să facă. Dar au roluri mai bune, mai proaste, mai depinde de hartă, depinde de... Scopul e să câștige turnee în punctul ăsta, nu să ia top 20, top alea, că nu interesează pe ei, interesează să câștige echipa. Bine, blame F, baiter full, îți dai seama. Just a few meters of extra real estate gives them the opportunity to go for those wide swing peaks with flashes. We saw them go for it in the likes of Squeaky. We know that they like to go for that run and gun. Păi stai mă, că jucătorii care sunt aici la RMR nu joacă în România, niciunul. În afară de Nexus nu joacă nimeni în România. O să fie în continuare concursuri în România sau cea, doar că... Na, abia a apărut jocul, la început de ani e foarte greu să scoți bugete de la sponsori. Adică în general în luna ianuarie-februarie să obții bugete, adică eu când am făcut JAXY League-ul nu am știut că l-am făcut anul trecut. Acum 2 ani când l-am făcut ultima dată, era vorbit deja de anul trecut. Și anul ăsta din nou depindem de locație, de... It went from a position where you're thinking GAMERLEGION could grasp this round to just being A-core. Forced to try and make a getaway up towards T-Roof, bail out and clutch onto the orb. And n-ai cum la Euro să iei drepturi pe YouTube. Adică ai cum, dar nu cred că merită să dai milioanele alea de euro. Acolo vorbim de milioane de euro, ce ai? Ca să dai meciurile. De la Euro, da. Nu cred că poți. N-are treabă, tu cumperi pachetul, nu interesează. Ideea e că nu merită ca rating astea în România. Adică dacă le-au cumpărat, de exemplu, Digi dau un exemplu, sau TVR sau așa, nu merită să le mai iei și tu, că nu o să justifici banii. Adică nu poți să vinzi reclame de bani astfel încât să merite. Că ei practic pe reclame întorc banii, că ratingul ăla, na, ai să vinzi reclamele mai scump. Deci SL PGL costă ca... Depinde de evenimente, nu are treabă, nu costă PGL-ul sau așa, depinde ce evenimente fac, depinde de, na, de mai multe chestii. Cu SL-ul sunt partener, n-am plătit nimic la PGL și la PGL la ambele majoruri am plătit fiecare major separat, ca un eveniment separat, adică am făcut contract cu 2 anexe diferite. Și la Blast am luat toate evenimentele de anul ăsta, adică Blastul ăla de a fost la început grupele. Am luat showdown-ul ăsta unde se joace acum Simple la Falcons. Am luat Spring Final-ul ăla din Londra. După care încă tot așa, grupe, showdown și Fall Final. Și după care World Final, adică la Blast sunt 7 evenimente la care să ne uităm anul ăsta. Am luat ambele major-uri, am la SL toate evenimentele, în principiu cam toate evenimentele mari. Singurul pe care nu l-am e și CT-ul la online, la care dacă e online nu știu dacă ne uităm, sincer. Că nu joacă români acolo. Eu zândule, o va vine la Padbol de seară și mine se duce în Italia la Napoli Barça. Frumos! Frumos, sper să... El e cu Napoli sau ce? E Barça. 700 euro. V-ați la bilete la Euro? Eu am, da. Adică și Jaxy are. Snacks. Last major Dar doar la appearance primul meci momentan. back at the London Face It Major in 2018 with Mouse. Making major moves on that round towards ramp. Couldn't close it. Tried to set them up as best they could, and it looked scary when it was Vicar really to bail them out on the ramp control. So many moving pieces to that round. Da, nu, anul ăsta avem toate astea, ce e aici, bun, avem toate nebunile. Nu reacționez la mașina noastră, dar nu știu ce clip a pus acum, că am filmat reacția mea la mașina noastră. Într-un clip. Sau vrei să reacționez eu, că reacționez la mașina noastră? Nu știu ce a postat, nu știu că a postat în clipul cu... în care reacționează YouTuberii.
E clipul cum așa. Eu cred că minți că le-ai cumpărat fiindcă le poți viziona gratis, nu știu pentru ce ai plătit. Da, Robert, încearcă, dă drumul la live acum. Să vedem dacă reziști 10 minute. Cu live-ul pornit. Le hale și tu, Costic. Te urci și tu pe preș, Costine. Da, frate, așa e. Da, nu, da, așa e. Păi băieții ăștia aceia, toți îmi vor binele, ce ai, stai liniștit. Ei nu există oameni răi pe internet. Nu m-a trolat, gen. Unde știi tu că a trolat? A, mă. N-are cum. A trolat, dar a scris cu diacritice, nu? Păi ca să pară că e gen serios, dar el a trolat. Ah, bine băi frate, așa e, a trolat. Să-l pui și pe el la da, mă, da. cu celebru, cu alea. Da. Scoate-mă narici. What can I do? There's nothing I can do, boys. Eu îl știu pe Robert. Uite, am mai scris, începe acum. Cum începe? Poți să fur căștile de acolo? Bă, na. N-am de puține cuvinte. Un om pe care îi stă doar conceptul de gratis. Uite, râs. Păi acum ce să mai fac? Ce să când Ce putea să plângă? Zici un jucător de la Arsenal, Jaxi, repede. Ce să zic? Ce să zic? Stai mă că era, bă, eu iau și pe ăștia în comentariu și mă uit și la chat și vorbiți și voi, ești de bun. Uneori nu poți fi atent la toate lucrurile în același timp. Că dacă mă uit la meci, ai văzut ce scrie pe chat, dacă mă uit pe la chat, ai fost atent la mine, dacă mă uit la meci, ai fost atent. Ia mă și voi, luați-și pe noi ușor. Ce să zic, și jucător de la Arsenal? Da. Mesut Ozil? Bună. Nu, Bukayo Saka, ăsta de-a fost, Odegaard de-a fost la Real. Ăsta, hai sus, de încă joacă la... E sus, cabelul sus. Hai sus, așa, 3. Așa. Partei mai e? Mai e partei? Cred că da. S-ar putea să fie, da. Nu știu, sincer. Și portarul. Ce ești? Chiar nu mai știu, ești, mă. Nu știi portcarul? Partei mai e? Mai e partei? Da. Remzi, mai e Remzi? Da, mă, cum să nu? N-are cum mă ce ai. Aron pumnul. N-are cum ce ai. Și regele Zinchenko, nu? Bună, corect. Am de regele Zinchenko. Da, nu știu, cred că n-am mai văzut un meci de la Arsenal de... Nu mi-aduc aminte ultimul meci de la Arsenal pe care l-am văzut. Joacă. Și acum 5 de la Arsenal tunari. Nu mi-aduc aminte ultimul meci Real pe care l-am jucat. Hai unul ăsta GameRlegion. Asta așa că se termină meciul și o pierd și nu e talent. Hai vot. Hai că pune ea că... Acorn needs to back up of Lol. Isaac and they do find the moving pieces, but the problem is Snack is still waiting. He's ahead, but Glaive, he survived so long ago. They've got no identities here. They will walk straight past him. He's famous with a famous. Ce înseamnă să ai 4 majori la activă, băiatule? Back in the position he was in before. A 1 versus 3 on a B side with 7 seconds. Așa că e băiatul ăsta care are și Nu mă ăsta pe urmă. are nume cu greutate. They know where he is. Come on, you Snaxy. Snaxy. Clutch the 12th in a 1v2 post plant. He's had enough time to back Da, away. nu. No. No one was close enough. Iar to shut down știu aici, mă, știu aici He's ce on ai. 48 HP, but he's got the AK. And the way he's been playing, you wouldn't write him off this one. Aye. He still goes in for the slow peak. They double up, and it's important that they got that kill done. Oleu, Băi, cum a sărit la Glaive. spatele, a arătat ăsta acolo cu AWP-ul, i-a sărit ăsta în față, i-a făcut 3 fără să vrea. The clarity and chaos there, Jackie, to allow all 3 players to Oh, dar vezi că bypass. trec Ce mersi că n-a zis Fabregas, Henry și Pires? Da, mă, păi, de sus l-am vorbit acum câteva zile, Odegaard ăla știu că a venit de la Real, Saka ăla e, Chaka, cum îl cheamă, Saka, e regele și îți dai seama, zicem că am făcut clip cu el, nu, chiar n-am urmărit Arsenal, de ce să nu, adică tricoul ăsta de la mine, Un football challenge cu el. e așa, na, e tricoul meu păcălit de la reducere de pe America. Încă juca Henry când era tricoul ăla. Oh. Nu, ce, asta e 2014-2015 tricoul ăsta. Eu cred că e atunci când s-a întors el, dar Nu, cred, mă. Era sal deja, Henry. Like you were saying, break that money as well. Put yourself into a Thierry position Henry, where last economically you've appearance. got such a bigger leverage on the game. Instead, Era sal, mă, ends ce ai. finding their way through it. Hai, GameRlegion, să-l vedem pe Nuță. Semblance of a bite to play with. The Regele utilities there Nuță, for bă. them. You get the AWP back on Hades as well. AK Nu, in the Saka, hands nu of Chaka, nu Tyler. la Chaka mă refer, la Saka, la atacant.
Atacant extremă, pana mea. 2007 a plecat. Man, he's been Ah, bă, nu, s-a commanding întors în respect. 2012. Păi da, dar nu juca gen asta să zic. Cum a jucat un pic, mă, că a venit din America împrumut de la LA. Păi a jucat... Păi da, da, asta e 2014-2015, numai asta ce să explic. Ești tu sigur? Ești tu sigur? Păi sunt sigur că chiar nu mai jucat atunci, mi-aduc aminte perioada aia. Bine, mă, dacă tu ești sigur. 2014-2015 era, mi se pare că venise Bailey, ești nebun. Era cu Santi Cazor la mă. Mia, vezi centrarea asta, băi. Aveți și capul ăsta. E groasă, băi, acest meci. Da, și în Scor heroic 9-3, o. Vlad, la ce microfon vorbești? And that's why he's changing up his angles. He typically like to play the closer angle here. Nu pare. And that little bit of uncertainty could prove to be the difference maker. We're seeing already this is a game of very fine percentages. It's even the smallest. Oricum, de Tibi nu mai zi nimic, că era, se auzea să moară frații mei și acum e podcast. Dar chiar cât de rău te aud. E prostie, mă. M-am unecat. Dacă pierd ăștia rândul asta e derby. Hai GamerLegion, faci un gol. La KX cum, s-a dus naxele care. Da, Nexus joacă pe stream-ul ăsta. După meciul ăsta joacă Nexus, e best of 1 aici, dar la Nexus e best of 3. You'll get an early warning system. Hades waits for an opportune moment to strike, and Isaac's going to go down too. Hades taking that up aggressive angles and making the most of it. Puts Acor into a 1-on-4. Aiurea, mă, ce joacă Hades ăsta, chiar n-aș... That should afford him Jax safe passage now for the save. But 11-10 to score, and Ed's now breathing down the necks of GamerLegion. După meci să vedem pe unde pleci. Da, eu chiar nu mă așteptam să fie... Eu chiar mă așteptam să-i bată rău, însă. Nu rău, dar mă așteptam să-i bată. Cum, mă, că nu-ți fraier nici GamerLegion, ce ai? Nu sunt, dar mă așteptam așa să-i bată, nu știu, mi s-a părut că au jucat super bine cu Astralis. Nu cu Astralis, cu ăștia, cu... Mamă. Bun, Dong, cu Dong. Partea parga. Mersi, LNF Auto și Liviu Sebastian de follow. Mersi frumos. Robert, 2006. mă duc la ei la hotel să le cer niște bani în prumut. Niște bani? Nu, niște bani Niște Ahmed bani. prumut. Unde? În prumut. Two decorated veterans on the server in Glaive and Snacks. It's been 7 majors since Snacks took part. Da, au jucat super bine, însă ăștia au luat 13-0 de la Spirit, pe bune. Nu cu Spirit, mă, cu cine au jucat, mă, ieri de-au jucat bine? Am mai avut un meci, dar nu cred că ne-am uitat pe Al doilea Spirit. meci. Eu mai știu Astralis, cu cine au jucat? Nu mai știu. Nu au jucat Astralis. Astralis a pierdut cu Spirit. Am pierdut cu Spirit. Nu au jucat în OG. Nu mai știu cine au jucat al doilea meci. Aruncam așa niște nume. Cu Guild Eagles? A, da, i-au bătut pe Guild Eagles destul de rău. Au avut 12-0 pe Anubis, mă. I-a spart Hades ăla, mă. Și după am întors aia Guild Eagles 12-5, 12-6 și ceva și trebuia ție 9 runde, da. The rest of the CTs waiting for that call to quickly rotate and make their move down to B. Oh, Hades stands his ground with the first. There's the trade though. Acor punishes on the sniper Glaive looking for the flick, but ia vezi, mă, Acor. Hai GamerLegion, faci un gol! Sunt toți aici, a? A văzut, mă? Asta moare instant. Ce le faci, Sebi? A, mă, 2 la 2-urile alea lui Volt, na, e greu, ești bun, e greu, mă, 2 la 2-urile alea lui Volt, e greu. Mamă, ce bine s-a băgat asta. Bravo, Sebi. Hai, încă una, că după 3 șanse de calificare, nu mai contează după. 23 cu 6 Hades. Și azi joacă bine Hades. E singurul pozitiv de la ei, nu vezi? E bun la viol? Și că stand de ăla era rău de tot, trebuie să mă uit pe Discord după. 22 kills overall. Mamă, uite baie aici. A, cred că mai au un M4 jos sau? Ăla stare doar OSP, mă?
They've got to do so much with so little. A broken Bă, are USP fără armură, mă, și-a dat doar utilități sau ce? For survival now. Cred că da. Wow. Disha, ultima rundă USP fără armură. A little bit too deep to fully affect Glaze. Joacă și aproape. He was winged, but not too seriously. Dihar in the meanwhile with just the USP. As Glaive is going to get Yeah, this timing. two on the red side. There's one. Needs to get it cleaner than that though. Will he be afforded safe passage to get back to the rest of his troops? The answer is no, and that's the one Bă, are rifle USP they fără had armură, mă. in play alongside Minusul în Kyla. 4, la revedere. He's down on low HP himself at 16. Nu-s fraier, bă, nicio echipă de la armură nu e fraieră, ce ai? Like they needed Glaive M-am to uitat, get two m-am from uitat that pe la, nu mai știu, la position. NEXUS, It pe la doesn't work comentarii pe acolo. Ce înjura lumea pe TikTok, pe Instagram, zici că i-au bătut Montea 13-9 și în Montea zici că erau locul 100 mondial, nu erau locul 10 mondial, ești nebun, adică îi făceau coach scoțe, domne, ca să sabă bomba în bază, că de-astea, ca și cum trebuia să câștige major, așa. Român, mă, sau ce? Da, mă, da, ce-i? Venea să cred. Ia vezi, mă, a tras pe ăla, ești nebun. Gives them a chance. Gives them a way back into this. The gamble stacking downstairs for the time being here. And maybe assuming that rotation will come in, and by the looks of things, they could be proven correct. Mamă, ăștia se duc jos și no se way of duc having jos. this information available to them, and they're making moves down on secret. We just saw them toss the AWP away. Nu. They'll do their due diligence and make sure there'll be no saved AWP for the ENT's roster should they be successful. And it's looking more and more likely that's going to be the case. They're coming down now, and Hades about the MP9 can hear the footsteps around the corner, sprays in for one. Bit of damage to the second, 7 seconds left on the clock, and there is the kill onto A-Core. As Goofy goes in for 2, and ENT's live to fight one more round at least. ENT, they have been rolling the boulder up the hill time and Erau time toți în B, again. mă? But like Sisyphus, Nu, it just ăsta era keeps jos, falling ăla era back la down rampă at the dawn și of a new celălalt day. era sus și a Finally, coborât this în time, vânt. though, they keep themselves in a position to fight for overtime. So many rounds they've made their way through with nothing to fight with. Scraps into these, Vince. But it's the understanding, the positioning, one step ahead in some of these plays, and that's what has paid off most. But it's still not over. You still need to guarantee this one. Will it be going to overtime? Can GAMERLEGION finally close it down? The last timeout used, it's fragmented though. You're looking at the buy they're going into this with 2 AKs, a few Tech 9s, but utility is there. 102 ADR for A-Core, just shy of 100, 98 for Snacks. Hades has been dipping Forțăm și noi în 3000 de like-uri. Ar fi frumos să începe cu 3000 de like-uri, nu? Ca să-i rupă regele Nuță meciul următor. Will we have additional ones after this? Perhaps. But Kios has given his position away, and Bună. Hades gets one, but he's caught in a very awkward position. He was nullified by 2 separate angles. Smokes and Molotovs now being dispersed, and a post plant will be coming through. But Glaive is going to try and do the best to whittle away as many of these T's as possible. Long range MP9 work from Kyla, and ENT shut the door on the regulation win and take us to OT. Overtime Ce s-a it is then. întâmplat, mă? It couldn't end like that. Mamă, ce rundă bună păreau, erau bine rău acolo. Nu l-au... L-a luat somnul pe ăla acolo în site. Știi că ultimele cuvinte, e bună. Dacă pierdeau NEXUS runda asta, nu vreau să mă gândesc ce era pe chat. Throweri. Da, numai chestii de alea. Dar parcă e platiști așa, rău, mă. Bă, uite ce runde rapide fac ăștia. Cel pe Chios ăsta avea 8 viață și cumva a picat neidul lângă el și n-a murit, ați văzut? Cum a picat neidul ăla lângă el și n-a murit, mă? Tibi oricum e X, deci nu ți-a ieșit. Nu există X. A-Core takes the shot outside and then dips back down to join the rest of his Oricum, asta e ultima problemă a meciului ăsta. Resta e perfectă? Nu, e ultima mea problemă, în sensul că rest e cel mai jale. It's whether he can get maybe a pick on the cross here and try and throw a bit of chaos in. There's one, and that's going to play into Diha's hands, who's now making a move around the back. A second kill for Glaive through the smoke. Hai, mă, Mariș, and Diha did catch them go down secret. He saw one player move down there. Now they can send the rest of the troops downstairs. Da, da, este în spatele lor. Poate urcă în vent, bă.
Am mai făcut de-astea ei. Încă na. Da, am mai făcut runde de-astea creier să urce. The man in the back waiting to strike and rip this round away from GAMERLEGION. 30 seconds on the clock. A-Core clears it, but his head's blown to bits. The flashback delays even more, and it's a dink as well. Isaac solo, Glaive. Rolls in the middle of this round and now looks to just finally put the foot down and close it in the last 17 seconds. Snacks looking for a frag, but no one wanting to give it to him. It's a 4K from Glaive. He's slicing through them one by one. That's a pristine. Glaive Prime is back, ești nebun. 2 kills through the smoke. Și atât încă 250 de like-uri să facem 3000 în primele 2 ore de live. Bine, ar mai fi 8 minute așa la dispoziție, dar ar fi frumos. Scor la Astralis? Sau a pierdut deja? Ne întrebi? Da, întreb. A, 12-6 heroic, nu? Mamă. Mamă, Astralis la 1-2, Astralis la 1-2, nu? La 1-2 după ce erau să-i bată pe Spirit. Deci când ieri dacă lua BlameF runda aia... De fapt nu, era overtime dacă lua runda aia BlameF, nevermind. Trebuiau să câștige oricum pe dul Eco, nu? Da, i-a luat Donker ala Eco. N-a jucat nimic, dar a luat runda aia super importantă. Păi s-au dus băieții și au făcut target. Ce aia mă, bine rău i-au făcut, doar să-i facă multe echipe target oricum. Care are multe chestii pe care le face repetitiv, adică nu schimbă în fiecare match chestii. El face cam același lucru, de oraș și omoară. Explica el că oricum toată schema lui în jur. E normal, ce ai, orice... Am văzut și eu video interesant. Cum se rezolvă chestia asta cu robotizarea, mă? Își revine el. Își revine el, i-am dat mod. Two players interested outside, and that's allowing the rest of the teams to funnel their way in and get entries through the vents. Scăpa bine Isaac. Da, trebuie doar să aștepte. Meanwhile down in the depths, it's the strike from Hades. No scope required as he blows away the first. Glaive might just catch an axe as well on the drop down. Hits him with the elbow. Not another no scope on that one. They can't follow up with it. So A-Core makes his move out towards the site. Bit of a fake as well, seeing if you can force them to peek into you, but time will tick away, and that gives a little bit more stock to Glaive in a 1v2. Ui, aveți rotație așa cu Glaive. 8 cu 16 device, prime device, păi și cineva are că e cel mai bun sniper. Și am zis că are meci și meci, adică e bun ce și-a dat. Nu e... Bravo, băi, Sebi, băi! Bravo, băi, Glaive! Bravo, gata, că nu mai contează nimic. Astralis. Bine, băi, așa, doar așa, când nu-ți mai iese biletul, ții cu românul nostru, Sebastian Maloș. Maloș? Ce băiat faloș! Cisnădie, de unde e? Cisnădie, ai zis? Cisnădie. Sau din Făgăraș. Dar de unde mi-e cunoscut termenul ăsta? Cine e? La ce echipă de fotbal e Cisnădie? Cisnădie e de Mike. E ăla cu drăcea și cârge. E acum pe YouTube. E un show. Nu e nicio echipă în Cisnădie. E o echipă în Cisnădie, da. Da, probabil, da, o fortuna Cisnădie, ceva, nu știu. Mă gura Cisnădie. Aia lângă Sibiu, ok. Bravo, Chios. A dat Chios drumul la entry-urile alea bune. Mai lasă-ne Hades că... Cum mai lasă-ne că erai full fan Adinauri? Era, să mă mai lase, ești nebun. Mă gura Cisnădie la handbal, frumos, frate. Și nu uitați că aveți giveaway-ul zilnic în descriere, bine? Hai să scoatem votul ăsta, că nu mai e cazul. Aveți giveaway-ul zilnic cu mănușili în descriere. Mai aveți 5 ore, cred, dacă vreți să vă înscrieți. Mănușili. Nebunili. Aoleu! 5 mănuși.
wild. The crouch as well to throw off the crosshair even slightly. Mamă, ce poziție avansată ăștia. Bate pe unde ești? He could turn this entire trophy room into an abattoir. He wants to feast on them Abattoir? with the SMG. Cam nasol. But the trades are coming back in quick succession. Îi bate It's all ăla, about the pacing now. squad. Glade puts the foot down in the front line. The backstab arrives in Mă, nu just the vede. nick of Hai, time. mă, But Chios. now we have to focus on Chios. Ce Are Down bomba. on the lower Are side, low nici- HP. nu mai ajunge de la Nici măsură viață, ăsta. Seconds, and that Are nici timp, Molotov nici burns vreme. so much time off the clock. And I'm pretty sure they heard Dar him are running from a speranțe, mile off as asta well. They know este exactly where he is. Am luat flash. 12 seconds Gata, to i-au go. If bătut they heroic. weren't aware already, that shot Bravo lor, was mă. given 13-7 up. heroi, că unul de ăsta n-are Da, el să la scări, mă, ce. On 10 HP, you can just dart out of that double doors. Nu are timp, băi. It's over. The round is a done deal, and it was all about that lobby crunch. All about that play through on the trophy room side. Astralis 1-2, I-a arătat linia vieții, ce să... E pauza dintre runde, cred. Pauza între half-uri de 30 secunde, nu știu cât e. The Ents really struggled on. They won the pistol. They got 3 rounds in regulation on their T side. Bă, Glaive ăsta are și el o It vârstă. was a real rough one. Cu toți avem o vârstă Tibi. Unii mai mari. 27, 28, Mai cât e? Cine? Glaive. Overtime. Mamă, dar dacă vedeți ce... 28 are. Dacă vedeți cine simțiți are și în picioare, moară frații mei. Cine? Ești Ketchum? Are nesimțiți de a deporta ceanchi pe vremuri. Mamă, adică... Mă scurios. Dă-mi o poză cât e de pe vremuri. Ceanchi e well known în scenă pentru... Și avea de aia. Are de aia în scenă. Dar nici pantofi nici ai Aveam niște bărci pe vremuri. Avea niște... în scenă. Avea niște ceva. Am fost la un Asus cu niște bărci în picioare. L-au luat băieții pe... L-au arestat pentru ticăloși. If they're discussing that very prospect, what do they do coming into this half? Do they want to kick it Ce-ai, off? te bucură. Dacă mergea cu el la avion, îl băgau la cală direct. Era bagaj agabaritic. De mai mustor. Bă, cred că i-a ajutat pe Nexus parcă cu ceva antistraturi. Parcă, nu garantez. Nu este informație 100% oficială. Și în rest e coach și pe NA la niște fete. Ok. From a guy that many people haven't seen in CS for absolutely years. Haide băi, Snaxi! Showing up here to the RMR and turning some heads. Ce abilități trebuie să ai să fii coach? Niște scoci. Bă, ce mă? În tunele pe chat? Se roci un vol la mare. În tunele pe chat? Pune rău de tot ce ai. Dar nu înțeleg cum le vezi tu și le pui direct în Icebot sau ce? Nu, eu le văd, le pun în pin, dau pin of shame și din pin of shame bagă moderatorii comanda. Pin of shame. So yeah, they've gone back to the outside control. This is the thing that yielded a lot more success for them. Oricum, momentan mi se pare greu să o bată pe aia cu valeții, da. Dar, dacă sunt oamenii aici, știu că există o comandă celebră, o replică celebră spusă pe live, care spune în felul următor: salut, am un monitor LG, vreau să schimb cu un monitor Samsung. Dacă fac asta, îmi rămân iconițele pe desktop? Asta e OG stuff. Sau mi-a mai scris un băiat: salut, ce mouse recomanzi pentru o mână de aproximativ 30 de centimetri? Sau ceva de genul, 17, nu mai știu ce s-a zis, o de-asta, centimetri oricum. Bă, astea sunt vechi, mă, 2017, 2018, show-urile. E un moderator bidon, dar nu mai știu cum are, le are pe toate salvate, ești nebun. Ce ai, mori? A intrat toate alea, când a început să le scrie, am nebunit. Mai bun! Bravo, băi! Dar pe aia cu City-Sided, o știți? Când a întrebat unul, harta asta este City-Sided și a scris City ca Manchester City, gen City-Sided? Sided a scris bine, dar City n-a scris CT, a scris direct cu Y. Oraș, Sided. Așa scriu rușii pe... Așa scriu rușii la City. Da, sau ce, sau mai a întrebat unul ce înseamnă Super Common. Și a scris Common, gen. Ce înseamnă Super Common? Uite, Bogdan Andrei, ce înseamnă Super Common? Vezi, uite, că a dat cineva comanda. Super Common. So I felt like a little bit of desperation creeping in towards the end there. Asta e loot on-sided. Get a chance to go back to the drawing board. Don't come out here. Much more aggressive smokes utilized from the CTs, but tons of smokes now tossed down.
now, but a safe passage to Ents, and the CTs in the meanwhile just back off. Păi și bă, dacă câștigă Nexus astăzi, când joacă al doilea best of 3? Suminică. Mâine. Mâine o joacă, mă. Joacă în fiecare zi. Ține 4 zile concursul ăsta. Ei joacă acum asta, dacă bat, joacă mâine, dacă bat mâine, joacă vineri în ultima zi, nu vineri, joi. Și joi, dacă, de exemplu, la 2-2 pierd, ajungă la Ascens și mai joacă după vineri și sâmbătă, da, să vedem. Da, e un meci pe zi. Doar în prima zi joci 2 best of 1, în rest ai un meci pe zi. Molotov detonates in midair, but it won't matter. 40 seconds on the clock. Snacks, basically the sole defender of B. Mamă, e singur, bă. Hai, mă, că ia ca pe chipsuri acum. Hai, la revedere, mă. Snack is in real trouble, and there's no real hope at any reinforcements anytime soon other than ramp, and that's going to be one-sided. It's going to be bottlenecked in. And Kyler is waiting for those rotations down in vents. E bine că nu fac retake din partea asta, The deci. bulk of the CT is going to be moving into ramp itself. And when you consider you've got HEs, you've got flashes, tons of them. It's going to be a solid way of just falling off and starting this push back in. Hades and Goofy making short work of this rotation. And Acor, no real hopes in him getting anything done into this round. Is going to back away and try and save the op for the next one. Maybe get some exit frags alongside it, but Ents have got it done. They picked up the pace, whereas last time they slowed it down once they saw Acor was downstairs. They tried a late A hit. This time they had full conviction. They didn't make the same mistake twice. Băi, Acor. Acor Moare. will die to the bomb. It'll still read 15-14. Da, oricum avea o banul, are un 9000. Înainte să te iei în viața acolo la geamuri, când era bomba să joci și acum mori și în bază. Da, e tare bomba acolo. După harta asta începe Nexon chat. Mă rog, având în vedere că e un pic de pauză, cred că o să prindem un pic și la Vitality până începe Nexus. Bă, da, mouse ăștia, ce loc sunt? Sunt top acolo, nu știu, ana mea. Sunt top 5, nu? Da. 4, da, loc 4. What is the change of pace from Ents? Acor switching it up. Ia vezi, mă, categoria era ea, You've got to be worried about. Back turn is the only finds one initial pick. And Kios held back by the utility as well. Glaive goes down. Acor's on 30 kills. It felt like he almost had main character syndrome there. It's like, listen, boys, I'll do it myself. The problem is that you overextend. It's so unfortunate timing. How many opportunities have there been where that very play could have happened and it never did? And that may have sold him into a false sense of security. And although it's a 1-4 trade, it's the star AWPer of GAMERLEGION. It is Glaive though who's been performing fantastically over the duration of this map, but outside again is falling prey to Ents. This allows Glaive now to become a puppet master, to observe everything from afar. And it's Goofy from range that secures the kill on Snacks. Cred că îl prinde pe ăla pe trage și fuge în secret și trage, știi? Dar s-au bătut amândoi după. Nu știa pe al doilea. Adică la distanță SU e bun, să știți. E ok. Haide. Se prinde pe ăsta. Bravo, Mă, ce lurcuri bune are killer ăsta. The old god whispers of Ents could be able to secure this one, but it's still swinging back and forth, hanging in the balance now. Kyler on the move as Hades hits the killing blow onto Isaac. Vault, can he save them in this round? 16 seconds in a 1v2. Backs off onto the off angle, but they bail out straight down to B. They've got time to get the bomb planted. It's a great decision by Ents. Great decision. They know that Vault is on the side. They heard him throw a HE out. They had time. Why walk into a potential crossfire where you both lump up together and you give the opportunity to Vault? Instead, play it safe and play it solidly. And now Vault on low HP has to try and carve a path back in. There's one, but the repeat from Kyler. We'll see. Acum Raglan se uită după ăsta. Era greu să-i trag, avea armă. Da. Păcat. Facing bad teams. So there we go. Vitality twice and Spirit. This was the best version of Astralis. Where they mess up against Ents. Tu ești prieten cu ăștia de se aud pe Discord. Mi se pare că a făcut o achiziție bună cu acești 4 polonezi și Glaive.
Da. Cred că e cea mai underrated schimbare de rosteruri și nu pare că funcționează atât de rău. Au avut rezultate bune la Katowice, au bătut pe G2 pe Vitality. Pana mea. A pierdut Nici cu cu Mouse Falcos n-a fost. somehow expected și na, cu Falcos n-a fost rău, adică au pierdut 13-11, au făcut comeback aici pe ultima hartă, deci. Bota stres mi se pare și la Plus. Haide băi să ne unim forțele pentru băieții ăștia, nu? Ia vezi mă cu meme-urile, băi, Jaxi. Dar noi nu vedem, să știi meme-urile. Te uiți tu pe stream. Stai mă că îți dau la screen direct. Vedeți acum? Da. Da. Meme-urile. Meme-urile. Stai așa. Astea le-am văzut. Asta nu mai zic calculele astea. E corect, un muncitor la fabrică face 3000 de lei și ăștia ia sute de mii de euro și stă toată zi să se joace. Ok. Și ăștia este. Am așa o impresie că Navi nu trage pentru Major, mai ales după anunțul lui Simpa. Le-am citit mă pe astea, mă, stai. Asta n-am văzut ea. Navi nu știe să se apără, nu merită 100k. Ok, și Ron 333. Moody Greenstone. Nu mai spama sensul Donk, bă, că nu te ajută dacă ai pareză pe creier, la cum spamezi sigur nu trece prea în cap. Plus rap. Plus rap. Comunitate prietenoasă, nu? Bă, ce se întâmplă? Dilăule, Riferel, iarmă, nu AWPC, nu înțelegi Jaxi. Gabriel Coșca, e din Polonia, mă băi. Rifeler, iarmă, nu? Ce nu înțelegi? Ce toată lumea e cu Donk ăsta în câțiva ani, e vai la lui, mi se pare slab jucător, are 17 ani în 5 ani la tier 2. Regele Ovidiu, băi. Sorin. Bă, ce se asta al Sorin. Uite mă cum e asta. Bună! Bă, ce se întâmplă? Întrebarea mea e, de ce TibiCretu restay? Adevărat? Eu l-ai văzut în TikTok-ul ăla cu Liviu ce cântă aici de bun. Dacă mă-l prinde fantul vesta. Mare balet să moară frații mei. Balet. Doamne, ferească Dumnezeu. Wow. Doamne, super neața cu Costi și Andu. Super neața, da, deci atenție, nu orice nu orice așa. Serviți, mai serviți aici să debarasăm și eu. Debarasăm și de masă. E ultima comandă, vă rog, dacă se poate să închidem și noi casa. Doamne, ferească Dumnezeu. Ferească Dumnezeu, bă, ce... Wow. Ferească Dumnezeu, bun, avem următoarea. Uite, asta e genul de la ce imaginam eu, că ar fi terasa Andu și Costi. Așa. Asta e, adică așa, exact așa. Mergea și o listă de prețuri aici, uite, mergea o listă de prețuri aici pusă. Mergea. Bă, fără de-astea cu... Acolo la caietul rușinii nu era listă de prețuri. Ok. Why you so quiet? What's on your mind? Ce proști, mă, nu pot să cred, ochi. Oh, nu. Uite, micul șefule. Ia. Adevărată? Oh, no. Bună rău de tot. Aoleu, Doamne. Nuță. Nuță căpătar. Nu se poate, mă. Nuț Adrian 3. A salvat-o, Nuț Adrian 3. Nuță căpătarul, băi. Oh, lu, Doamne. Bună asta, bună. Bună, rău, ești nebun, incredibil și ceva, Doamne. Regele. Te pup buzule. Mama mea. Regele Nuță, nu?
Wow, no. Pune-l pe nuță thumbnail, pe bune, ești nebun. Regele Nuță, băi. Hai de cap, mă. Bună, bravo, băi. Bravo, băi, SNT. Plus rap. Mamă, nu se poate ști ceva. Ce s-a scris aici? Este tot zil? Bună. Nu, Bukayo Saka, ăsta de-a fost Odegaard, a fost la Real. Ăsta, hai sus, de încă joacă la... De sus, cabelul sus. Am zis hai sus, Hai sus. hai sus, tata n-auzi. Hai sus. Ok. Ce au scris eroic ăștia, They locked horns. Yeah, I mean, this is really exactly what the doctor Ce fac ordered for ăștia, mă? Heroic. This Sunt was a prieteni bizarre încă. turn of events, wasn't it? Just both walking past each other, pushing the smoke to They're both Stown. gonna feel a bit stupid. Oh yeah, for sure, but Stown, of course, a little more so, yeah. Wow. Head to head, they locked horns. Au rămas prieteni, mă, frate, au rămas prieteni. De vreau să văd ce a postat eroic ăștia, că 100%. This is not a rivalry, we always kick their asses. Ok, bun. Regele sus. Bun. Oricum o să păstreze multe ceai, uite, am mai apăsat unul. Victory Zone, Astralix excluded. Vedeți? Multe, mă, ceai, multe, nu? Eroic ăștia, mai ales pe ce l-au furat jucătorii, dai seama, nu pot să prească. Ți-ești tu pro cod in cheating scandal new. Am văzut, mă, de ăla, de la, nu de ăștia de la Pera, astea sunt prăjeli, de pe ăla din NEI. Din NEI. Și la fel zic de unul care are ceva de ăsta de radar și că la toți ăștia de aici, de pe lista asta, îl aveau la prieten pe ăla, dar asta nu înseamnă nimic, adică... Nu înseamnă nimic asta, că îi avea pe ăștia la prieteni, nu știu. Ești prieten cu ăștia de se aud pe fundal, nu cred că ești așa cunoscut să fii prieten cu băieții ăștia cunoscuți doar la cârciuma pe care o frecventează. Urât. Îmi fac rost de permisiune, le pui pe meme aprobare aici și după o să plece pe meme live. Sau pe meme stoica. Bună. Am acord și snacks, nu? Ce meci aici. Acori a dorit. Haide Nexus, dă-le gol. Haide Nexus, dă-le gol, ești nebun. Ce arte e asta, mă? A, n-apare. Dau și interviu cu bătână sau cu cuță? Nuță? L-au dat. Au dat la copii ieri. Nu. Ce mare 273 kill pe round. Cine? Zivu? Pe erou până acum, genare. A jucat, fii atent. Și rău îmi pare că l-am pus acolo, Stats Hunter. Uite-l. 273 are în două hărți. Are 5 KD. 5 KD în două hărți, a fost rău de tot. Bine, lumea zice de Donk care a făcut 0.95 ieri, dar are 1.44. Pe City Side e rău de tot. 6 KD, nu? Na. Da, uite, pe Terra a jucat doar 2 runde, noob. Au câștigat munte azi? Poate Nexus să bată, merită să iau. Bă, pana mea, e un best of 3 greu, îți dai seama, dar cred că presiunea e pe Guild Eagles ăștia, că ăștia au fost la Major, adică, na, au pretenții, știi? E presiunea pe ei din punctul meu de vedere. Acum, Nexus n-au jucat rău cu Monter, au pierdut la 9 runde, dar e dificil că n-au experiența pe care o au ăștia Guild Eagles ăștia, bânii ăștia. S-au jucat, mi se pare, au 2 Major-uri ăștia, nu? Da. Se joacă și gen... Da, adică se joacă cu ei, se antrenează, joacă la concursuri mai bune cum ar veni, adică mai multe CCT-uri, mai multe de-alea, na, nu știu. Nu, dar gen stilul lor de joc e foarte... Au fost la Rio Major, au fost și la Blast, parcă... Pe dar nu ziceau ăștia că e echipă doar de Major. Da. Păi pana mea, când îți vin niște bani. Au fost și la Antwerp? Da, uite, adică au 3 Major, adică au experiență ăștia, dar... Pana mea, nu e niciun fel de presiune pe Nexus în punctul ăsta, trebuie doar să câștige cum asta, să câștige. Bine, retragi, dacă poate să ia... Băi, SMT, mai ai și tu mimuri de la aprobare și pune-le acolo cu taguri dacă topăi mimuri, ești nebun. Bă, dar ăștia nu trebuie să înceapă la și un sfert, mă, clownul cu ăștia, au pus la și 20 și Nexus la și 25. Păi noi uităm și noi la 2 runde la Vitality cu ăștia. Și după dăm drumul la ceilalți. Nu?
Next are meci greu, da, pana nu e ușor, da, e nici imposibil, adică să sperăm că o să fie ok. Sperăm că o să fie ok. Adică nu mi se pare că au... să-i bată pe mouse. Păi au avut 12-8 cu mouse Guild Eagles ăștia, adică nu sunt fraieri, că au avut 9-3, 12-8 și au făcut ăștia overtime și au bătut un overtime, adică derby. Însă ăștia au bătut Camerul, au bătut 12-0, da. Uite, au bătut Insilio, Ruby, Pera, adică sunt de bătut. I-au bătut Pera și acum 4 săptămâni, bine, ăștia s-au plâns rău de tot de Pera ăștia, adică cred că nu sunt chiar așa de... Da. O să se joace Mirage Ancient și încă una. O să joace foarte agro ăștia oricum. Și eu zic că se joacă Ancient 100% și joacă agro rău pe Ancient, mi-aduc aminte, am văzut niște meciuri la el la Major, full topori, se bagă la B acolo peste în continuu. Și Mirage se joacă 100%. Overpass ar fi băschetă să leagă overpass. Păi nu, că o să baneze Nexus, cred. Nexus banează Anubis. Bă. Sau? Ăștia banează Nuke, cred. Ăștia Anubis. Nuke Anubis și după care depinde de ce ban, na. Ăștia o să aleagă, cred că... Ar putea să aleagă overpass, nu? Da. Să le dea punish pick la Nexus. În hartea aia. Bine, deși Nexus nu știu care overpass-ul ăla, dar au făcut choke la niște runde aici, aia care a gustă rău de tot. Mi-am cam de asta, că am văzut-o pe CSTV. Ia uite, și la Vitality se joacă overpass. Overpass Inferno Anubis. Mai bine Vitality, dar nu cred că contează, adică Cloud9 știe să joace Anubis și Inferno și să joace și Overpass. 100% că au ales ei, deci na. Vedem. Și la Nexus o să înceapă repede, dar ne uităm la... Looks like 5 members of Cloud9 will be swiftly making their way over towards the B bomb site, congregating through Monster and the Pipe. You two at the ready, and away we go. Ne uităm aici la o rundă 2 până încep Nexus, bine? Dacă dau interviu sau ceva la Nexus acolo, mă anunțați și intrăm acolo. Dar până atunci să ne uităm aici, bine? Falcons e la rămură, Falcons au ieșit 1-3. A pierdut 1-3 Falcons. Bun Frozen, mersi de... Mersi de membru, bine venit. The ace denied, Perfecto finds it, just the one casualty. That's a dream for Cloud9 on Overpass. Yeah, beautiful start on the T side and through Hobbit. Începe Nexus acum, o să pun scorul pe ecran, bine? Was the tip of our tongue as well, 20-5 in that one. 109 ADR, he was having a great showing, sure, against a completely different opponent, but good to see Hobbit in some fine form. Slabe Zivu, deja 0 cu 1, eu aștept și Zivu, da. Hobbit regele, nu? Păi nu, Guild, nu sunt toți de la BNE Guild, sunt BNE-ul, practic. Că BNE era o organizație făcută de ei. Și au luat Guild Eagles. Echipă și BNE. Lumea oricum tot banii ei consideră, o să mai fie o să mai treacă măcar jumătate de an să-i considere numai Guild Eagles. Că na, dacă nu te-ai uitat un an la Counter, tu niște ca bănie. Mamă, ce aveți flash-urile astea profesionale. Ce timing-uri aici, flash-uri și pe alea. Haide băi, Vitali. Even on a Nico, he's a threat. Fie asta oare meci în care nu mai există Cloud9 și va cere Cloud9? Amount of pressure. No, it isn't, because it's a 3-0 game. It's a 2-0 joacă bine și Vitality ăștia pe Overpass. Yeah, and you'd probably put the additional pressure on yourself anything less. Da, nu, joacă bine, ce mă, joacă bine multe hărți ăștia. Nu știu ce banează Vitality. You're expecting to get yourself there. Au permaban sau? Stai să văd. I'm on Mezzi Watch. Da. Ancient, parcă. Da, că noi am văzut niciodată. Some of the games in his integration into this roster, it's different roles for him. He's also, you know, leaving the in-game leadership brain behind, and that's not always easy. No, that is something that I think takes certain points of adjustment for individuals. But you go from someone who
look, he was always known for his individual ability, but then you take over the mantle of having to be a bit more micromanage heavy. And I know that he was in the team with Dexter, and Dexter was picking up some of those roles, obviously leading. Can still be difficult to switch that off. Multiple players have talked about it. S-Attack. Imediat începe NEXUS chat, dar trebuie să înceapă la și 25 în mod normal, dar am zis că nu, adică nu apărea nimic acolo și hai să vedem 2-3 runde la Vitality. Este meci de calificare, la NEXUS e de eliminare, dar o să punem scorul asta pe ecran. Felt like it had to be two. Apex's FAMAS has been spotted out. Now it's Electronic up. Nova with Axile's help. They're just beating and exploiting this B defense. Yeah, and it was all the timing. So it was too quiet on the other side of the map. The flash came forward, but they were already past the press uppers through that monster. It's Cloud9. This is a great start on their T campaign. The final two, Zoe and Spinks, looking for a safe haven to save as Boomich is already out and about. A lot of space. He's covered off a huge amount of ground. They box Step up, in. Rolly, step You up. have to find their way out if they want to save these rifles. It's the commitment to the spray, so he takes down Boomich, but it's very low. Spinks down to Axile as well, so just leaving. Atenție la Cloud9, băi. Very few bullets. Miraj prima dată la NEXUS. No way he saves this. He's going to get run down here. De București. E harta lor înseamnă. Începe? He's in trouble. Haide, băi. Electronic will strike. So we'll be looking at the Guild Eagles and thinking, Ți-au zis haroșul ăla? Davai. Ai băi, cu peste 25,5 kill-uri PTN. Yeah, there's an element of the pressure is off, even though they're on home soil. But I also think they're going to be looking across the Guild Eagles. Te pun, nu-ți să rupele și tu gura că am 20 de milioane pe tine azi. Yeah, it's true. It really is true. I mean, E mai bine mă pe ăsta sau tot și pe ăsta pică? Nu. We didn't see them at LAN for like something crazy. It was like what, 260 days Regele or something Nuță. before their last LAN appearance, and that's where they play their A-tier CS. That's where they're at their absolute best, hands down. It's something the Devil Walks away said. Dacă câștigă NEXUS aici, pică GAMERLEGION orice ar fi. Feed off that energy, where they bring the house down, they get loud, they go for the crazy plays. You know, they're sort of individuals that do just make the insanity look normal, make it look calm, make it look like they know how to play into that each and every time. It's just the near misses. That's really what Plăcere sound că te-am lăsat să pleci de la Balkan Bears ca să poți evolua pe scenă. Mai pentru ce, frate. Probably actually take that win. E ok. Asta e. Unii pavează drumuri. Unii pavează drumuri. At all. And when you consider that Mouse, like, they're rated in the top 5 in the world, they have some incredible players. Like, these are situations you've got to capitalize. Da, PGL, da. Nu pot să vă zic toate secretele, pare rău. Astea sunt ale mele. Apop. Apoi mai bine ai revenit. Premiul ăsta de like-uri și a început meciul NEXUS. Hai băieți, ai cu spam-ul cu NEXUS. Ia să ne în hărțile. Hai, pic cu Guild Eagles, Miraj, atenție. Alright. That was the big tidbit that we were thinking about going into this, obviously. Both teams love playing Mirage. Da, păi joacă bine pe Miraj. Și NEXUS pic Vertigo unde au putut pe Big e rău. Hai că nu e rău, ești nebun. Și Decider-ul? Enșet. E bun veto, e bun veto. Haide bă, un pic, băi! Cine nu spamează cu NEXUS să știți că sunteți din ăia. Haide băi! Hai cu 3300 de like-uri pentru această victorie verde. Stănuța în mijloc, mă? Sau mi se pare mie? Nu. Mi se pare că stănuța în mijloc. Ăștia joacă în România și vor joace pe București. Guild Eagles, just getting into the environment and being able to adapt to playing from the studio, everyone next to you, as quickly as you necessarily need. Îl păr Raga și-a pus toate alea la spate, perna lui. Are Raga, perna are 5 ani, nu dă când o cară cu el la concursări. Hai băieți! Hai cu spamul la pistoale, băi, chat, băi! Hai, Miraj Vertigo Ancient! Miraj harta ălora, Vertigo harta noastră! On the T-side NEXUS, when your CT side start for the first map in an elimination best of 3. Lose this and you'll run towards the major. It's over. O să vă dau stream direct la asta, să nu mai vă dau la tot ecranul. Dar după runda asta. Da, bună. Nu, l-au verificat pe Raga, mă. And a 3-on-2 has befallen the server. Ursin caught between two players very awkwardly.
Dar l-au verificat pe ăla la mașină, gen point blank, așa, adică nicio... And I don't fancy his chances. He's not one of the heavy hitters in terms of fragging distribution on this team. He's been caught, he's been sideswiped. Great flick though from BTN. Puts it into a 1-2. He's down to 18 HP though, and with no kit and nades, it's gonna be a done deal. Whether it's now or in a few moments, he is a dead man. Wins his first clash on the back of the peak. Scenery taking a face from the bumper, of course, so you can jump in and take a little fight into the apartments. But no joy, the round itself, that was pretty firmly planted. L-a văzut pe Ragama, vezi? So they spread their wings into the pistol round. Nu l-am uitat, mă, să mașină și la always a good start. Get the pistol under your belt, mate. Just makes it a whole lot easier to warm up into the series. Start things off. Curious about the body language as well. It's one of those where if they're winning those rounds, you start to see really the amps flying, right? Everyone gets a lot more hype, the energy's there, and that also affects their style of play. It feels like when confidence is at an all-time high for this team, that's when they're going for those audacious peaks. Haide băi, nothing to lose, let's go. They do pay off. Fiecare gol împreună cu o romucă. Informație oficială sau? This team definitely drives them forward. I will say for Nexus, obviously we got a chance to cast them yesterday on Ancient. And the one player that I would say was a little bit of a disappointment, I was expecting more of coming into it, was Sad. He's typically going to be dominant, he's more of the sniper. Chat, nu uitați că aveți giveaway-ul zilnic în descriere. Mai aveți vreo 4 ore jumate dacă vreți să participați la perechea de bonus de $76, fiind un giveaway privat și mai ales zilnic. O să spun pentru 3200 de like-uri, ai cu spam acolo cu Nexus pe chat să le dăm energie, știți cum e alea vechi. Nexus te mai energizat, mai skins. Auzi tweet-ul device? Nu. Puneți pe react acolo, bă, când mai aveți chestii și mă întrebați de ele, puneți-le pe react pe Discord acolo, să ne uităm după meci la ele. Că mi-e greu să le găsiți pe toate uneori, gen. Le puneți pe Discord acolo pe react și reacționăm la ele. Uite, iar problemă tehnică, băi, frate. Să fie oare o coincidență? No, and you are right. He was kind of the big dog, și la meciul cu Astralis la fel, o problemă tehnică. You think about the fact that they had a hard run as well, because it's all the way from the start of the cycle. We saw them grind their way through the open qualifiers, right? Arduous games there as well, because you're waking up so early, you're playing countless amounts of matchups, and you can't afford to drop the ball a single time. Then through close, they weather the storm and make it in. Sound challenge. All right, Sound is at least being able to show up in terms of the eyebrows today. Big fan of The Rock, potentially. E bun să mor. Nu e rău. He's on Romanian soil, hoping to be the people's champion, perhaps, come the end of this game. Meanwhile, a very different look. Tech issue, of course, so hopefully that's going to be remedied shortly. Especially when you look at the map pool as well, man. Like, obviously, Mirage up first, then we have Vertigo, and then Ancient. These are 3 maps where you need your AWPer to be teeing off. Especially Mirage, I think, out of those 3. Ancient can have a lot of impact, Vertigo less so. You can get away with running with AKs on the T side, etc. But this Mirage, this is why I'm saying I not really having any fun playing whatsoever at the moment, which is seen on the performance, really disappointed, it's sad. N-am mai having fun, ieri cu Spirit aveau fun, se distrau alea, dar când pierzi nu prea te distrezi, ești nebun. Yeah, I think it's definitely a map pool that bodes well. Nu prea e distracție când pierzi, nu? E cum e, te distrezi când ai câștigat, nu? It could definitely change their fate an awful lot. Obviously both teams really favoring their run. Ooh, do you like the drip as well for Rigon there? Man's got the chain ready. He's living that lifestyle, Vince. Absolute bad man. Păi, pana e ca pe sintetic. Te distrezi când pierzi? Te distrezi când pierzi dacă se iau unii la bătaie și râzi, dar în rest nu te distrezi, nu? Adică uite, mergi la sintetic, se ceartă Tibi cu niște băieți și tu pierzi. Atunci merge, na, e o alinare, știi, e una. Uite, ieri, de exemplu, am intrat și după 10 ore de stream pe Discord și prietenii mei se certau, se înjurau de mor și se amenințau cu bătaia pe une. Și a fost ca un, nu știu cum să explic, că a fost... Incredibil. Știți cum e health genul ăla când îți dai pe respawn de faci 2-3 fraguri și îți vine injecția și o dai și îți dă 20-30? Mie mi-au intrat 2 injecții de la așa, bam, bam, mi-am revenit din morți, așa eram. Eram ca Ștefan Game, mi-am revenit din morți să moară familia mea. Nu venea să cred cu cât patos se certau de la un joc. Totul pornit de la un joc, am zis? Ok, perfect. Cu darea, cu pumn în barbă, cu la modul gen bătaie, pe care le aștept, îți dai seama, cu camera pornită, dar
Ce vă jucați, Tibi? Și Tibi mi-a zis, e show pe Discord. În 3 secunde eram acolo și prinsesem tot. Bună! S-a dat Licul la asta, nu? Ce-a făcut Nexus în bootcamp? Asta. Yeah, man, that's pretty cool actually. I'll give him that, dude. He's been whipping out all the little moves on the server, playing up to the camera. Obviously, not much else you can do, right? During a technical pause, can't really banter back and forth. Premier, counter premier. And get back in. Premier? Hai de nuță, dă-le gol. Take any potential pressure off. Yeah, I think it maybe I'm looking. Bine, nu dau seama la cine e problema. Un premier barbar, Vlăduț, ca să-ți dai seama, era 10-10, Liviu era cu polarul în rampă la teră, nu era în counter. Se băgați din mid. Da, frumos. Oricum, dacă mă întreb acum care e mai bătrân între bătrânul și cum îl cheamă pe ăsta, GX ăsta, n-aveți cum să ziceți vreodată cu bătrână. I do think it is absolutely one of those where, although you know he's quite rough in chiar nu era terms of, calculator, ești bun. is he teaching him how to do it? Mamă, l-a spart stomacul sau? Oh, that's so good. He's cracking up BTN. Să fi băgat să fi băgat sos de măsline de la Nicu? Next round, hands are off the keyboard. No, right, so what I was explaining is you have to bend this finger this way, and then you put the hand Bă, down. stați un pic că trebuie să las și eu ceva să se dă și eu niște acte. Au și un telefon repede. Oh man. Și cum ar fi acum la mișto, guță, frisel pe wc așa. Și noi pe stream. Și guță să fie pe frisel acolo, pe Clash Royale, pe telefon, ești de bun să le rupă. Cum ar fi? Acum, bă, vin 5 minute. Cum ar fi? Breve 5 minute. Că bă, băieți, mai durează un pic. And they're not easy games as well. The Îți games mai fac you 2-3 begin coming push-uri. into this. What, you play Astralis first round, right? And that's on Ancient. You're trying to make some moves there. Dar să apară să fie așa, să se pună pe scaun pe spate răvășit așa. Auzi, ce se întâmplă dacă un jucător nu mai poate să joace? Intră coach teoretic. Dar nu e că n-ai ele, uite, la cum s-a zis la calculator, el a fost și prima rândă. Ipotetic, așa gen. Păi ce să facă? Să urcă Nix în 8 și dă talpă până la Dimitrie Pompeiu și pe Călești și nu rămâră, nu? Îi dau mesaj lui BTN să intru pe server? Da, să pun pe voi să văd cât fac până... Păi nu, că partea asta n-am voie să mai intru, dar următoarea, ce e? Ia să vedem, PGL... PGL eSports. La tine vreo 45 de minute. 30 de minute, frumos, frumos. Chiar liber oraș acum. Frumos. Iară fă că ești un concurs Jaxi. 30 de minute, mergi la RMR, juca pe HLTV. E greu, băi, ce să faci. Da, lejer, totul verde, ești nebun. Pe partea cealaltă totul roșu, dar verde. Hai, scriu bătână. Salut, Cătălin. Beton. Salut, rege. Salut, rege. Dacă nu vine nuță de la baie, sunt pe speed dial. In the way that they always worked previously, it's the fact that you look at them more as a family rather than sort of a roster and the way they work. Cum ar fi să mă auziți în 5 minute? Bă, Jaxi, trebuie să închid stream. They always wanted to just be. Pe nu mă că preluăm noi. Lasă așa, nu? Teamweaver direct și gata. Joacă la psihic, te fac Ștefan. And self-funding that time and time again with those major appearances. And obviously kind of being the pride of a nation as well, right? For all of these players. The fact that you would get their stickers in the game each time, it would mean so much for the entire scene. That whole fan base behind them, time and time again. And the amount of upset runs that we saw as well. Mă joc cu ce la sensibilitate, tot ce ai. Am pus direct execul și a plecat. Mă joc și sensitatea lui Donk. They just would. And you've got a lot of backbone there, a lot of support, a lot of help. Technical poop. It's also like the tenure of having Devil Walk as your coach. That's another player that sort of the coaching talent we have in CS right now. God, we're in such a good position, Vince. So many players that have achieved greatness time and time again that are giving that wealth of understanding of the game. Dacă ești un caster de calitate, știi să umpli acest timp. Dar cum ar fi acum să vină Guță după ce a spart tronul de la PGL eSports de acolo, să-i spargă și pe ăștia? Și albastru în cap, să se schimbe și culoarea la apă. Mamă, dacă vine altă culoare nebunesc. Nu că n-au voie, poate să vorbească, dar nu se aud că sunt full pămut. M-aș da și pe unei CBR aici în spate.
the other PGL major. Adică, And he's just such a practic, să vină CEO-ul să joace. cum o să mutăm? Nu mutăm, rămânem aici să vedem dacă apare aici. Poate apare, poate se împiedică când se așează pe scaun. Very minimal sort of details. But he's also a very kind, like chill, jovial person to be around as well. Nu mi-a plăcut de ei astăzi, n-am mai intrat la post. Am avut niște discuții ieri, dar s-a respectat programul. I think it's one of those situations, we're blessed with coaches. And there's also a lot of players right now that are playing that are going to make fine coaches if they decide to after their playing career. Oh, absolutely, man. The wealth of talent in CS is in a very great position. What we're going to do, though, is take a few seconds to resolve the technical issue. We'll get things covered up behind the scenes, get it all sorted, and then set this best of aparent nu e așa bine. So take a couple seconds to grab din ultimele informații, noi am făcut Caterinca, dar aparent nu e așa bine. We are guessing the CS team by the emojis. Zello from Nexus is with me here. Cum bai, frate, că nu era la calculator? Ai, vrăjeala, mă! Da, asta, mă! Nu, mă, da, asta-i pauza, mă! Hai, mă, zic. Do you use a lot of emojis on your phone? Not really. Good luck then, my friend. We'll see how it goes. We'll start with a nice easy one though. And it's up first. This will be Vitality. Da-da-da, nice and easy. If you got that one wrong, we would have a very, very bad whole show. This was Bachetă și albinuța. Easy, ia să vedem. Simple. Simple. Bă, nu, donk, baby goat. It's only teams, right? It's only teams, yeah. Ah, nu, Spirit. So the GOAT of CSGO does or did play for this roster. Ah, Navi. Ba-bam. Let's go. Ah, lol, doar echipe, stai, Navi, nevermind. Astralis. Astralis. Oh! Mamă, regele nuță să moară frații mei. De ce era sirena acolo? Nu știu. Balcabers! Yes. Bad News Eagles. Bad News Eagles, ok, bun. Okay, this will be the quickest one yet. Damn. Franța. Ceva Med. Japonia? Nu, ceva din... Nu, ceva din China, mă. Are they French? They used to have French players in the past. Mad Max, ceva de ăștia, Mad, nu știu. 3D Max? 3D Max? Can I get a hint about it? Ca au francez. It's a mask. Okay, and they have it in the logo or something? Their logo has a mask. 3D Max. No? Nope. No? Very close. If it was just that emoji, you said 3D Max or a monster or something, you'd be right. Because the 3D Max logo is like a like evil monster thing, right? But this is a mask specifically. G2, mă? Da, că e cu zi, că e cu samurai. Ah, G2, hai să știi acolo, nu știu că trebuie să așa. Cannot remember. Last year. Okay, G2. Yeah. You got some help. You got some help from the sidelines. S-a șoptit. By the way, if you did that quietly, I wouldn't have heard. But it was like, it's making little. Oh my god. All right, next. Bad news. Nu. Nu că a fost. 9. So what do you see? An eagle? Then what? The Statue of Liberty, America. Team Liquid. And then what do you see? Team Liquid, mă. Și lichidul. Da, Team Liquid. So? I have no clue. I really thought you were going to have it there. I have no clue. Okay. So America's team competing at the America's RMR. Am Liquid. Era greu, nici nu mă gândeam la vulturul ăla, te rupe rău de tot. De la apă era. Dar te rupe vulturul ăla, te duce în altă parte vulturul. Super famous. One of the Canadians came back to the other Canadian. He went Liquid. Ta-da! Team Liquid. What? Ce cu sirena asta? Asta era noroc. So you said one word there, you said backstabbing. Who backstabbed someone? Astralis, mă. Heroic. Ah, Heroic era. A fost Astralis. No, Heroic, da, Heroic. What's this looking like? Angry Sun Football. Correct. Very good at knowing what the emojis were. What does that mean? Angry Sun. The team this is all revolving around. Jurul în echipă de fotbal. What Furia. Team? Furia, yeah. Oh, okay, there Furious, we go. okay.
Furia, Once I ok. said Neymar, you were done. E bun, mă, și nuță, bravo. Nuța, Well, bun, that's it, nuța, you're bun, done. nuța. Thank you very much for taking part. You did pretty damn good, man. Some of them you were really quick, so fast. Coming into the RMR with difficult circumstances is Monty, as always. LMBT, the coach. It's never easy for you, and that's what we've got to start with. Salut, We salut! found out yesterday, Salut, mă, bătă! at least on you had your announcement video, that SDY will not Bă, chat, be hai să trecem la playing Vitality here, cu so- așa, că ne interesează de-l mă bătă ăsta. Hai să ne uităm la Vitality cu ăștia, ce se joacă și când revine... Nu se simte bine cu mă. E nu se simte bine, da. La baie că nu se simte bine, sperăm că o să simte ok. N-are legătură cu ce am făcut noi, Caterinca, cu Tron, cu de-alea pe aici, dar se simte rău. Ok. Dar acum are zis, nu cred că am princiat un meci în care se ridice un jucător mid. Explains it perfectly. Cloud9 on their map pick. Already making it competitive, a whole lot more competitive than the kill. That's the difference maker. It was a clean one as well. That's the difference maker right there. Cine a pus story, Andrei? All of this into motion. I do think Flames probably could have gotten away with E-mail la that. un interviu ceva la o filmare. Electronic just too Ah, ok. sharp. Ah, de-aia nu... That was a window n-a into intrat making pe it more Discord la competitive, treabă. but at the same damage was done. Boomage, huge find. Here we go. It's the Vitality T pistol. We know, we've seen from Cloud9 just how effective, especially on the T side of Overpass. Vă dau spoiler cu scorul din stânga, aia e, n-am ce să facă. Nu mai stau să schimb ăla să-l scot. Do the same. It's a long range duel. Sau de fapt, ba da, a fost Just doar să one facă shot. asta. One Până înapoi când schimbăm aia. Well, with the long space, they could execute through, right? They could definitely smoke off drop down and bank and a molly towards truck, flashes to boot, but there's big rotation. Da, mă, se simte Roxelou și la baie, sperăm că își revine, nu știu, pana mea. Deci ești îmbrăcat să pleci, că o să... Nu, o să... Probabil o să-l așteptări, să-i dea niște apă, ceva să... Nu știu, poate niște apă acolo, măi, niște vitamine, ceva. Oh, and Flamesy actually puts him down. Axel, oh, nails a cracker. Apex onto Perfecto, now just running away with the bomb on his back. Need a clean one here, Axel. Oh dear. He's made a meal of that. Ce-a fugit gură de baba Apex ăsta. It emerges. Spinks is trying to take space, a silent descent. Electronic is ahead of this, isn't he? Aware of the reroute potential. So the fact that he's gone back towards B. Spinks has faked it out though. He's actually going back up. He will be here quickly, and the door is wide open. Electronic may have made the round winning. Are problema la stomac. Oh, Electronic, the perfect weapon. They're not going to clear it. It's going to be Shorty too. Electronic secures Cloud9's pistol. That's massive. Both pistols, their pick. He has set them up for success. Damn, that one is going to sting. Expecting Electronic to be rotating in, maybe bank, maybe truck. Acum fără Caterinca ai putea să intri tu în locul lui la modul general dacă nu ești roster. Nu, dar cred că au pus ei un stand din oricum. 100% nu cred că s-au înscris doar ei 5. And you've just got the perfect weapon for the job in the dual Berettas. Boomich has nailed that. I mean, that's ZywYY testing you, and you just hit the first bullet out of your USP. This is wild though. Look at Apex down to just 2 bullets as well. They seem desperate just like this as no information running into their demise. Both pistols for Cloud9 on Critic este din. Da, în caz de gen se întâmplă ceva și nu mai poate să joace harta asta, o să vină Critic, cred. Yoink. Flames his forward progression towards Con cut short. Boomich only has 6 kills, but when you think about the opening kill that he had on the final round of the first half, contributed to a round, and then the 2 he was just able to pick up then, impact being found from the in-game leader. Mezzi getting caught out by good timing. Axel's very strong in this position. And he's going to make it very clear that he is going to be starting to contribute. Gets himself a triple. Oh, 1 bullet shy of the quad kill. 7-7. Cloud9 with just the 1 casualty. Is there an AWP available? Dar nu cred că să vină, mă, Critic, mă. Dacă ăsta, Samdai n-are COVID, mă, chat. So should be able to buy himself in, and the purchases are now being dotted together on the other side of the server. 5 AKs, 3 Molotovs, a bunch of smokes. Vitality again, they're going ar putea să pierdă harta asta Vitality. Mă, ar fi surprins să se califice 3-0 Cloud9, sincer, dar oricum mai sunt 2 hărți, nu e ca și cum e gata. Like a little bit of hesitation there with the throwing of the mollies. First one not in play at all. For the major. And the first team you get to Mamă, look te arzi, at. băi. Well, it's Ok, quite an e easy timpul. one, I think, unless you surprise me. Not for me. E timpul. Oh, oh.
It's between chopper and dong. E timpul. We take dong because of hype, you know. Yeah. Let's say dong. I was about to say, anyone that gets spirit, would you pick anyone other than dong? I mean, chopper is a good choice because it's smart captain and you can take it. But I mean, you could have no IGL and just send dong to kill everything. Yeah, right? we can put IGL later, so it's okay. Okay, we're starting with dong. Good one. Te pup tot, X-Match, de membru. They might be able to find a fight or two. The bomb. Salut, salut. And Apex is back. A început, chat, a început. A început. Salut, Chunky! Ce se întâmplă la meciul celor de la Nexus? E rău, Luguță. Aoleu. Da, de-aia nu e la PC. Finds and returns us to a 3v3. They know that's the A rifler. Well, A AWPer. I think they have a gap, and they wouldn't be wrong. Perfecto's walking up now. 30 seconds. Electronic holding this cross. It really comes down to Apex and how quick he is on the draw. Good headshot. Atunci ne delectăm cu Zinedine, nu? So they know where one is. Zinedine Zivu. Da. Se cheamă cuțitul lui Dong. Up and over. Smooth moves. Yeah, he's quick about this. Perfecto's already managed to catch ZywYY. It's only Apex, and he's not ready for this. Boomich is so far forward, so far forward. Look at his cross there, completely unprepared for that. Again, impact from Boomich, a triple kill to deny Vitality first gun. Yeah, off screen, Boomich even got another kill as part of that. So handling a lot of the issues there was Boomich, and this is starting to look for Vitality. The bomb will go down. They'll be enough to constitute an all-in purchase if they would like with Galils and AKs, or they could take a half buy. They want to get that AWP out and really leverage the advantage that they have within the match. Băieții ca început. Yeah, they always. So ZywYY. But they won out against this aggressive maneuver. Ce înseamnă, bă? Ce înseamnă, bă? Ce înseamnă, bă, membrii ăștia pe Argentina, bă, frate? Bă, n-au nicio valoare, vezi? Spamează băieții, n-au treabă. And that one is a fortunate one there from Perfecto, so great job. There is a few AKs being invested into here. Yeah, attack pause makes sense, right? Yeah, well. Work out how you're going to make this work. The thing is, it's not touch and go if you're happy to operate with a Galil and without ZywYY's AWP. Opening duels for Boom, look at that. 4-0 in opening duels and exchanges. So that is, I think we've seen all of them. Yes. Yeah. Okay. Most of them have been this half. But either way, that's indicative. You're talking about his impact. Well, that's that. Just echoes that sentiment. Oh, all right. Well, Vitality. Purchase. And for Cloud9, this is great. La 4000 de like-uri pleacă pușca, să știți de acum. Never really having to worry about an all. True. That should give you some freedoms towards long, in particular, which does seem to be where they're headed. Missed Molly, no problem. Up long. Zoom and two. Who's going to be responding to this? Well, it's always on this little timer. It's Boom, right? Yeah, okay. So there's a clock. It's like, all right, well, this is always a possibility. We have to address it. And then, it's still hustling. Well, gets answers. Wow, dodging in real life too. I believe he's alive. Axel's actually caught Spinks in mid. Mezzi gonna go down if he's not careful. Axel once you're covered by ZywYY. Where the hell is Apex going? He just ditched. He's Băieți, mi-a pus trebul de la telefon, nu mai spavați. Ok. Around the world on overpass after being măcar încearcă, știi cum e? Uite ce perseverență. Andrei, lasă bară jara, ești de bun de nu. Aveți care veni, vezi care veni. Tu unde are venit? Că mă uit pe stream, ești de bun, ești șter care dă interviu. Oprește-te odată. Still 3A. They know ZywYY with toilets. If ZywYY starts showing himself now with a smoke like that, that might keep the boots planted. This is one hell of a call from Apex. They need to hustle over towards B, though. They need to be quick. They do need to be quick. Even Perfecto's starting to rotate. Like, he's passive now. Da, băi, David, băi. They saw so much with that Boomich glance. They're thinking they've really gone for this play. Apex legged it immediately. Here they come. Yeah, Perfecto realizes he's... Bă, Costine, găinile astea sunt cel mai membru de lună? Da. Da, de ce? Niciodată adică nu am pierdut șirul. Să știu pe cine să înjuri și pe cine nu? Găina e o lună, bomba e a doua lună și de la 3 luni până la 6 luni e Flash. După Flash ai global, level 10, Găina e prima, Găina, da. Bine, am în vedere că s-au dat 1500 de membri pe Argentina.
Na. 1500 de minute pe Argentina, ce înseamnă It asta? has to be the call of Apex there, the key to even Ce get them înseamnă back into 1500 de things, minute pe because if they Argentina? continue to be stubborn over towards A, Adică, there was nu absolutely știu, no way in. 100 de mei pe Argentina, 5 euro, ceva de genul. Chestia de asta, da, dar foarte ieftin. Ce rău îmi pare că i-am pus booster lui Zivu de quad. A făcut quad kill? Regele. They'll be able to pick up the round and look what's Aici la 4000 de like-uri pleacă cușca, că prea strolat. with the boom stick. Hai că ceas că nu prindem Vitality, ești nebun. He's been proficient on the orb. Let's see if he can make liars out of us here today. 4 luni de membru am cumpărat și eu unul. -3. A? Au pierdut. Ce am -3 la Quito. Au pierdut TechOG. Și ție minus că dacă nu câștigă echipa la IGL, ție minus. Păi nu, dar i-am pus de la de noob. Păi degeaba că ai luat plus pe boosterul ăla, dar ai minus de la performanță individuală și ai minus și de la echipă, gen. Și ăla de noob doar te salvează cumva la modul dacă joacă el prost și câștigă echipa, te salvează un pic, dar dacă nu câștigă echipa, n-ai ce să faci. Deci, aha, ok, nu știam. Action. It's actually Axel's off angle that's punished Apex, so that's a huge find. Ok, sunt pe locul 33. As he moving forward on De la mine? Da. Și pe aia de la HLTV sunt pe 450. Ero. Well, Hobbit's still in the upper bathrooms right now. 45 seconds on the clock, and he's heard a bunch of steps around him. So Hobbit has great information. Pentru la Nexus e rolul guță, mă, chat. Momentan nu ți-a revenit pe stream-ul ăla. Când ți revine, ne mutăm acolo, bine? He's crawling. This is a perfect setup. Cloud9 should have this one convincingly. Only Mezzi. He is in so much trouble. Hot water. Deci s-a pus cu șca că a început meciul. Smokes them off. They'll have to respect it. But that bomb retrieval just seems like an impossible mission. 17 seconds, 15. Where are you supposed to be planting? On that one to resolve a medical issue, making sure that players are happy and healthy before we resume the game here. But it seems like we've got everyone back in. Hai mă băieți, mă! Haide, Nuță, dă-le gol! Hai, Adriane! Da, a fost o problemă medicală, nu a fost vorba de... Bucuricei. De altceva. Come on, boys! Come on, boys! Come on și cu 4000 de like-uri să scoatem cușca asta, meritată! Raul Iaga, Claudiu Nițu, mersi de follow. Bulache, mersi de follow, frate! Și-l cheamă pe bărbat, nu? Nu te-am înjurat, băi! Dă-te... Mamă, băi, incredibil, asta așa e tare. Costin, tu nu știi. Cum a început toată cearta de ieri? Mai dai să zic așa. Nu te-am înjurat, mă! Dă-te... Bă, frate, incredibil. Eu nu te-am înjurat, mă! De acolo a plecat și eu, bă? Bravo, Sound. But the first eagle shot that lands, well, that's from the hands of Sound. He obviously is a big part of this Nexus roster, and already showing up into this one at least. Zello as well, okay, straight in with a wallbang. See later, one flatterer. Great shot. Unfortunately, it may just be a drop in the bucket, because the bulk of the T's have already made a move across to the site and have smoked off the CTs here. Am luat doar macul ăsta de It isn't a full investment from Nexus. They will have options available to them come the next round. So don't necessarily have to worry. Ai văzut că acum la 10-15 secunde apare vetul în stânga sus? Da, uite, am mai modificat și chestia asta. Înainte apărea la freestyle, acum mi se pare nice. Bună, da, costly pentru ăștia. Bine, păcat că a recuperat doar macurile. Oricum e bună, dar e nasoală. Ce se bagă sound aici? Nevermind, e bine așa. Nu are timp, da. Are timp, dar nu contează, scos un tăunac aici, nebun. Bravo, băi, haide mă că i-au omorât pe toți, e bine. Știi frumos, Ionuț. Ai găsim pe la Falcons, da. Ce zici, nasol, nu? Că trebuie să-și cumpere armuri mari. Da, dar la același timp le-au oriunde, au băgat la Balamuc. Uite ce bani au ăștia, o să aibă Galil și de-alea, adică, na, contează. Hai că e bine. Amă, luați cui că sunt mortale, să știi, nebun. Mă, i-a dat sniper, Cine a dat sniper? Sound, da? E bine că are armură Sound, bine, are armură mică, dar merge. Păi toți au armură mică. Ei au 4 galile. Galulu. Galulu, nu? Mamă, execa full, bă.
Early on here, Jackie Guild Eagles just setting up for a meat and potatoes execute onto the A side. Yeah, the old faithful, old reliable. Ursin with a Bravo, timing. Ursin. You would have Bravo, thought Ursin. actually his days were numbered there. Plays Brin, anti-flash brin. though. Oh, Turns ia back tăcut. around, Ia even Bun. gets a Bravo. dink onto one flat throw. Ooh, wait a Pe la minute. 2. Shenanigans to be had into this round. Nu, Zello nu is viață, nu spotted viață. on short Știe and Guță că Slash. și Katia Yeah, ți he's sau still care nu running. viață, It are was și his bomba. teammate in sound that's gone down, and that's Senery with very low HP on the move towards B. Ar trebui și armă Guță aici. Yeah, Și flashback armă. up and over. Să-și ia 100%. Da. Is rotating all the way around, but as the observer is Hai showing Guță, the iar ball asta is te down. Johnny, zi frumos de Godfather, membru de un băț, aia So zic tata. Senery is just trying to play more Aba, nu, e de la de mind două games than jumate, anything nu? else, try and win the war Nu of ți-ai luat the rege, ți-ai luat psychological Godfather. trei fără un sfert. elements in this one. Da, pop Johnny, Zello straight up Romano. to a Galil. Senery already low. One bullet will finalize this round, and it's looking good for Nexus to early Bine, le-a doors tras Ersin break la back primii the doi. T's into Da, i-a a dat și ăla în cap. awkward position. They won't have a great economy either. bine că a so I'm făcut curious Raga if we would trade-uri, două just see a trade-uri force rapide. buying for Guild Da. Eagles, regardless of what happens here and now. Trader, nu? Sau ce le-ai Zello, pus? Defender. just making Defender, sure he's defender, not about să to facă get rating la CT. backstabbed, and this is what Senery was hoping for. If he takes enough time, he can maybe find that window of opportunity to get closer. Hai că știe că e doar din A. As long as he gets closer, then that's where the Galil headshot can come into play. Nu He pot să connects cred with așa the ceva. AK-47 to put down Zello and take the round, and that's why he went all around the world. The timing of Zello tracking behind him at T-spawn allowed him to get up close and have the off angle to strike. Freak him out a bit. Nu pot să cred așa ceva. Să pui scorul și acel meci, da, man. I-a dat un glonț, te-a tras la direct în cap, mă. Nu pot să cred așa ceva. Haide, mă. The bitter end on that one. Lost a little bit of HP, but wins the overall fight for what it is. 3 rounds on the board then for Guild, back to Deagle's school here for Nexus. Mamă, Nexus au ales Vertigo. Da. Bun. Bravo, bă. Bravo, bă! Bravo, bă, Ersin, bă. Two of them from Ursin. Bravo, bă. Man, Hai, Raga. maybe just play with the Deagles from here on out, boys. Raga's going to miss out on his chance, but the damage has already been wielded. And now things will start to get into a bit more sanity. Ursin with 3 Deags in this round has the AWP also picked up additionally. But unfortunately, from his perspective, Senery already has the bomb and is charging to the B side. Bafta ăștia, bă, numai câte unul, doi scapă să mor. Some beautiful moments. E ok că sunt costisitoare. I don't think it's going to yield. N-au bani de sniper, dacă salvează, nu te duci aici, nu. Won't need to though, if you can at least clutch onto the AWP and take that as a bit of a bonus gift into the next round. Nu, ar trebui să salvezi Ersin aici. Hai că oricum au super mare încredere că le trag așa, adică doar să fii atenți un pic. Really clean connections. That's going to warm you up a little bit. Get the blood pumping. We see a couple of stops and starts in this one. No sim. He's hoping to guarantee the save. Rigon's back is turned. He tucks in. Bygones should be bygones. So we'll see this brought into the next round then. But Guild with a hot commodity of 4 rounds to start it off on their T-side debut into the Elim best of 3. Hai că o bai mai bun acum decât, mă rog, acolo oricum. It's only fair from Zello's perspective to actually explain that he was the player that needed a bit of time away in case he does have a bit of a rough start to this game. Wasn't feeling well. That's why I had to step away for a while, and we do have medical staff. Dar nu au camere? Ba da, o să am camere. 4.000 de like-uri, chat, let's go. Am scos cușca înainte de 4.000 de like-uri, băiat, mai ales că m-ați trollat. Because he is a player with the AWP. We've already discussed him at length, you know, coming into this game as having a bit of an off one the first day. Yeah. Asta e harta lui Guild Eagle Chat, urmează Vertigo, harta lui Nexus și Decider dacă va fi nevoie. Ancient. Have 2 AWPs in play now, Jackie. 2's better than 1 apparently. It's a heavy investment, though. That's the downside of it. You do lose this round. You got round loss bonus accruing, but it can quickly get into an awkward spot. Plus, they're not ideal for retaking sides. Should you lose one of them. Da, n-ar fi exclus. It's true. Mama, am fost pe mut toată... De când a început meciul am fost pe mut, frumos. Da. Bravo, felicitări. And have a lot more control to play with on a map like Aucilor, Station 1 salut, salut. middle is a big talking point. You gain that T-side favor of winning the fights towards mid. You open up all the avenues of rotation and put the pressure on Nexus. Early fight towards the A side. Utility comes over the top. Raga baited for the peak on short.
Guild Eagles really starting to speed up the pace of the A site take now. Oh, Recon, that's a huge entry as well, but Zello with the one kill alongside BTN is keeping the T's honest, keeping the bay as well. There's a lot of damage inflicted across to the CTs, and Zello is found and blocked out by one flat row. They've made moves onto the site. They are isolated. L-a văzut, cred că l-a văzut. He's moved to the boxes. Sam misses out the shot though. BTM with a repositioning. He's got the read on the round. Oh, he's putting pen to paper, Vince. Hits the head of Synopsy. A scăpat. And one flat throw. Trapped in connector now. Baiting with the audio cue. Expects the peak. Spams onto the first near miss. The Bunderblast AWP being used by Bravo, băi, Sound! Bună! Doare, dar bună! A schimbat AWP-ul. Avea AWP și ălalt AWP. Straight in. A luat pe ăla cu skin, măi. Ce le faci, Cătălin? Eu vreau să întreb chat acum, de la 1 la 10, câte emoții ați avut la runda asta? Eu 0. S-a blocat? Live-ul? And everyone else on the team going down, so it is only the one weapon brought over. Le faci Just 0 one emoții. AWP. He can at least give that back to Zello. Oricum, Binu l-a văzut pe ăla, dar l-a văzut cineva sigur care se uită pe el. Fair play to him. Așa, deci n-a avut nimeni nicio emoție, perfect. Even though it was heavy investment, I think because of how close these previous rounds have been with the consistent deagle headshots that we've seen from Urson getting 3K and the rest of the troops kind of pulling their way, I'm pretty sure that Guild Eagle's economy is very rough, like $2,500 to $3,000. Dacă nici pe ăștia nu-i bat, adevărat, dacă nu-i bat pe Guild Eagles, ăștia de n-au fost 3 major-uri la rând, au fost... A couple of pistols, but Rafa already off to the races with one. Should get traded back. It was sloppy, but one flat throw got the damage done. Timeline where I'm thinking maybe it does actually hit the turn and burn. Talking of burning. Bravo! His toes set on fire, and Ursim cools him off. Mai un băiat în under, așa, uite-te, from the M4. GX back in for the backstab. Sees the opportunity to strike onto Ursin at least. Te pup, Horace, mersi de mult. So all things considered, what they went into this round with. Mamă, cu ce au început runda asta și cum... Both of you are armed. La Atletic. A zis Jax, te pup, Horace, mersi de membru, zic cum e acolo la Madrid. Time on the clock as well, so they don't even have to necessarily force their way through on this smoke. Mamă, două sniperi, the best course of action with these two AWPs in play. Zello switches to the USP. Ooh, nearly catches him on the side. The side is now striking from jungle. Bravo, băi, Sound! Hai, copile, că făceai de la cameră! Luați-vă sus pe ăștia afuera! Haide, mă! Hai că i-am bătut la calificările... Ce-ai zis, Costine? Ai zis afuera? De la membrii pe Argentina ai început să vorbești în braziliană. Hei, che pasa, cabrone? Hai, băi, și ăștia cu crasnichii cu ăștia, hai, la revedere! Băi, și use the AWP once, but into this matchup, he's showing that he's very multi-talented with the different weapons. Dacă stă pe spate, că-l doare spatele, ești de bun. No joke. Runda asta 5 în viață, haide. Haide, te faci un Haide, BTN. Cobra, fi Cobra. Bună. Ia o să ai pe drum, băi. Juan. That's what it'll do for you because they know they've reset the economy. Bună saurea. Dinamo va triumfa. Nexus though laying down the authority through middle. NEXUS e echipa mea. The T's. But Rickon is still alive. 10 kills, by the way, he's picked up so far. He's been having a very solid first half. Așa. Ține bine aici pe ăsta. Da, băi. Haide, Nexus. 4 în viață, merge, let's go. Și utilități rămase și tale, hai că e bine. Toți vulturii se opresc la 4. Stau ca vultul, îl rupe stâncă. Au pus tactical pause. E clar, focul pe ei. Că nu au idei, mă, nu au idei, nu știu. Nu au idei. N-au un Andu care să le spună ce să facă. Logic. And this is where we finally see that double well. You can see so vocal, animated as well with the way that he communicates these points. Sen, semi-doc, mersi de follow. Raul, Iagar, mersi de follow. 4.000 de like-uri, let's go, boys. Hai să ne ducem spre... Dacă facem o asta, 5.000 am văzut că au și ei hârtii din alea. Da, da. Cine a făcut? Nu știu, ori un stur, ori... Imprimanta. Bună, băi! Băi, Vlade! Hai, mă, frate! Băi, nu pot să cred, mă, frate, mă! Bine că au terminat ăștia șorii la sala Palatului, ești nebun că te luau în deschidere. Băi, Vlade! E trai leger la bobone de ceai. Ce ai, mă, dar vezi că acum o să facă bordea, pe, cred că pe întâi mare.
knowing that Guild Eagles already off to a decent start in this half, they could extend their lead. They're still in with a solid 5, 6, 7 rounds here on Mirage. It's a map that both teams play. We know that both teams are very solid on both sides. Stai să vă împrieteniți ca să nu mai stau eu să dau să vă aduri și de-alea, că te pierde screen time-ul. And meanwhile, again, they've been going back to this formula over and over. Romano. Rigon trying to line up the nade to break the smoke back towards CT. Meanwhile, supported by GX's spam. Ooh, window control though, where that exchanges hands. Ersin still defends, deflects the head of Rigon, buys a bit of time for the CTs, but the site control itself is quite quickly falling in favor of the Eagles, and it continues. Zello comes over with a scope, snipes back onto one and changes to the M4 to support his teammate. Van Flatro has a great angle here, but he is very low. One bullet and he's dead, tries to find that window of opportunity and strikes. A kill from that position huge, he now knows exactly where Sound is, he lands another Nu știa Sound pe ăsta aici, oare? Nu cred că știa. To the M4. Moving that sideways. Angle as well, a jungle and that wide swing from Synopsy. Perfectly timed, perfectly executed. Au făcut ăștia numai smoke-uri pe aia. Like the 80s or something. You imagine those with shades, they look banging. Bă, meciul ăsta oricum o să se joace gen super pe dueluri pe astea, adică dăunăi ăștia nu-s prea tactical approach, adică au niște șuste de astea de ale lor, dar o dau direct, dacă le trag Nexus o să-i bată, dacă nu, aia e. Parcă ăștia au mai multă experiență pe stilul ăsta de joc, au fost la ultimele 3 major-uri, dar hai să vedem. Mamă, forță pe aici, mă. Păi n-are armură, i-a dat cred că sniper lui Buță, mă. It's Vertigo that could be a little bit more interesting in terms of some of the dynamics. Ai văzut pe Sound, mă? NEXUS, they've been fighting fire in a lot of these rounds and answering to the call. Early on into the 9th though, the utility will ruin Sound towards underpass. Și cum mai este ăștia de aici, mă, frate? Just see the flash and him just full white. The surface of the sun descends for a couple moments. That one tap from Rigon. Sound was already low from the HE. It's overkill, but it's a beautiful look to this round for Rigon, who's got 3 and a 4th as well for Rigon. That's an outrageous round. Puts it in his pocket and runs away with it. Oh, mate. Și-a tras, bă, Rigonul ăsta să moară și Ana, dar trebuia să-l ajute și acum să facă swing, gen la omoră Guță unul din under, erau cu amândoi, trebuia să facă amândoi pic acum, gen să-l ajute și să vină și Guță cumva. Uite, gen aici moară unul Guță și ea gen stau amândoi cu ascunși acum, deși în under n-avea cum să mai fie și partea din dreapta o avea Guță pe tot acoperit, trebuia să facă pic amândoi acum să-l ajute. O, se aruncă cu scaunul, vără mi. Ce lanț are? And what did we say about Guild Eagles, man? Like, they are a team that live uite, acum s-a schimbat economia aici, bun. On hype. Man Flatro, not quite as clean as Rigon. Still the same outcome, though. Nice attempt for the Zeus, just a little bit too far away. Range not yielding the kill. And although Ersin survives, it's with his kneecaps blown out, flashing for double P. Bun. Bomba. Hai, luați-l cu vă rog și puteți de aici. Lol, l-au tras amândoi. Doamne, dar ce mă uit, doamne, aici, ropul ăsta stars. Rigon wants to carry on with the success he had in the past round, but there is a flank developing towards top mid. Masking the noise on the drop down with the AK shot. Zello. Huge connections with that Deagle. N-are armă. Lying in wait towards window. A lot of small moments could make a big difference in this round. Nu mai are. Ca să stea ascuns top mid. Tight right near the murder hole. 40 seconds left. Still need to pick up this bomb. Cred că a vrut să vină să ia arme, mă. Sanctuary, Molotovs. Making sure underpass has no one there. Rigon does check his angles, does look and find prey. And Senary puts this round to bed. Nu știau acum că ăștia amândoi în back, că puteau să aibă mult spațiu, dar se gândeau că mai e vreunul prin under, vreunul prin de-aia au stat ascunși acum. Dar putea să stea el sine ascuns acum, cred că era mai bine, măcar se băteau pe sus. Cred că i-a dat info, că nu e nimeni jam și de-aia să se bage și Guță văzuse din short. Că l-a sărit direct și i-a tras. Da, de fapt ăla era pe cutie, da. Hai bă cu runda asta, bă, hai bă cu spamul cu Nexus pe cea, băi.
Hai bă, solo, 7-5, e bine, mă. Hai, 7-5 și... În curt. Hai cu spamul, bă, pe ceapă. Galeria nexuniană. Pe timing-ul. Backs off and Ursin is slain towards close ramp. The issue here, though, Jackie, is that although Nexus are getting kills and they're making some really nice plays happen, they're not making the most of these opportunities. This round may be different, though, as Raga, hiding in the smoke, may get an opportunity sooner rather than later. And Flash Rose at the top Nu, Raga. position right Mă now. rog. E bine că l-a luat pe unul cu full viață. Și ăsta știu pe mid, ăsta știu pe mid că a făcut frag. Păi da, că i-a dat și leg. Uite, acum s-a băgat Raga, era și sound aproape, a fost ok. Spacing-ul. E bine că a reușit să omoare unul, că a ieșit nasol în situația aia. Adică, mă rog, avea 3 duele. Mamă, adevărat, cineva a zis runda trecută că mai erau 5 secunde, de ce s-au arătat sau ceva de genul și omul nu înțelege că bă, timpul ăsta de aici de sus, în momentul în care se termină runda, mai apar 5 secunde, dar gen, nu alea sunt 5 secunde, dacă vă uitați ce se termină runda, mereu apar 5 secunde. Uite, să vedeți acum, dacă iau Nexus runda asta, o să apară 5 secunde acolo. Oricum nu mai au ăștia mulți bani. Uite, 7-8 secunde, asta nu înseamnă că, mă rog, acolo apăreau curarea de la Tero, gen. Ia câștiga runda. Spamul, băi. Spamul, băi, hai și asta, că e importantă. Spamul VB. Guild Eagles, what do we go for next? It seems like when the going gets tough, they hit A. Dar Guild Eagles ăștia au fost direct invitați la rămură, nu? Strategy, so I'm curious if we'll see another set play come out onto the A side. They do have the utility for it, but it's not going to be the case. Instead, they're rushing over onto the B side. Vulpescu pe Instagram. Underpass if they decide to try and stay. TibiCretu, na, mă găsiți acolo. But early flashes and smokes being deployed already. Sound hiding on the balcony. They have mid control as well, Jackie. This feels a little bit rough for Guild Eagles at this point. Cei care mi-au dat follow erau They put all of their eggs in this big basket, and Senori's just going to charge straight out with the Tech 9. O registrare în jurăturilor mele cu Finu. Zalo, he seems to know there's another player that's pushed his way out through the underpass. It's Rigon though. Oh, the Fire Serpent. It can strike like a Viper. It tries to hit too. Will clean up on a follow-up as well as BTM goes down. Senori falls. And the SMG will get some success at mid. Bleeding back into a 2 versus 2. It's a hell of a rotate though, and the bomb is on the back of GX. He makes his move over towards A, arriving now. And the last 2 for Nexus. Raga and Sound. Sound's holding. He's got a crossover, but they'll plant. It's a safe location, so Raga's flank being a big point now. HE tossed in. They do very minimal damage, but Raga is making moves into Palace. Bă, dacă așteaptă și gen mai cară ceva sau nu știu, dar să nu-i dea smoke-ul ăsta să-l ascundă cumva, că ar trebui să știe că e pe dreapta și ar trebui să-l verifice round. Totul ține de Raga aici, dacă Raga verifică bine, după au timp să facă orice, el are molul, dar nu mai contează. Bă! Dar știau pe ăsta, de fapt că dau smoke la Ninja, mă, credeau că e la Ninja. Ce rău tractoriști ăștia, ești nebun. Unlucky. Yeah, a lot of spooky ones, a lot of crazy plays. Legal work was good for the side of Nexus. Nu, pistoalele și... Pistoalele și prima rundă de bai. Hai la ala. Mai ai văzut timing acum, ai ieșit unul din under, pe Rigon ăla, stătea Selo cu ținta pe under și l-a scăpat, nu știu ce s-a întâmplat. Și a omorât la 2 după mid pe acolo. E că au și bine cu Montier pe Tero, gen, au aruncat runda aia cu, dar în rest a fost ok pe Tero, au luat runde. Dacă iau pistoale acum și iau la joacă, se joacă meciul. Oricum e harta, mă rog, e harta bună pentru Nexus, dar e teoretic harta lui Guild Eagles, că Nexus a ales Vertigo. Știu că nu mi se pare incredibil, dar... Da, putea să fie și invers score-ul, putea să fie multe runde invers. Mai ales până la 4-0 au fost 2 runde. Da, asta este, na, detalii, de asta ce vreți, zice, bun. Am 4 aici, Păi da, dar dau smoke-uri pe dreapta, nu contează. Că gen au ce să facă din poziția aia de acolo. Decât să se bage prin smoke-uri, atât. E bună! Nu știu ce s-a întâmplat, dar nu contează. Asta zic că au dat smoke-uri pe dreapta și dacă se bagă flash-uri,
prea au ce să facă. Sound ăsta bine a ținut doar sandwich, adică... I'm going down now as well. Bine, mă. Hai. Ia Nuță. Bravo, Nuță. A scos dracii din el. Nuță cred că are și nerv, că la ultimul rămârâ că s-a jucat cu Sprout, ea nu prea putea să facă ce vrea. Acum o dă cu ăștia, ești nebun. Acolo pistoalele. E bun, hai că n-am trebuit să forțeze. Deci asta s-a întâmplat, am înțeles. Bravo, bă! Nu mai țipați, vă rog, că nu pot să mă joc. Bravo, băi, grasule. Scuze. Scuze, chiar nu-i aud. Mean machine with the deagle. Îmi trag în cap. He can do a ton of work with the dualies as well. And you like to see the heads-up play, at least from Guild. Obviously, you're not going to win this out playing it like a rifle round. You've got to do something a little bit more creative. Frumos o reacție rapidă spre site-ul. Anyone lurking there, maybe 1 or 2 frags go your way. Hai, Cătălin. Hai să mâncăm și noi. Eco-friendly. Au plecat. And give a whole load of additional money over to that T side. They find the first pick and they gain themselves access to B, but there's a bit of bombardment back. The bullets connect and they look to push out through the elbow. Țin un duel mai prost acolo pentru but it's Dink City. Hai că omoară B pe toți dacă nici complic mai era. And the Julies have just been rattled. Kobe. Bun. Frumos beast, jucat safe aici, n-a riscat nimic. One casualty on the Nexus, they'll be fine with that. They didn't actually manage to trade up to that rifle. Zile să vă văd frumos că s-a sculat mamaia din pat și m-a uitat pe televizor. Ok, vorbiți frumos, băieți. Sau s-a trezit. Mersi de follow, Andrei Chiriță. Băi, dacă sunteți noi un subscribe mic, n-a rănit pe nimeni. Pe nimeni și pe nimenea. Pe nimeni și pe nimenea. Frumos, exact pe aia din prima, hai băieții. Mamă, iau liber, mâncat. Bomba, guță, bomba. Nice. Mamă, ce bună. They'll just spam straight on through. Sound. L-a prins, mă. Hitting one. Synopsis replies back onto us, but they've got the bomb site. Not planned just yet, but it will be getting forced down now from Zello. Lol. And yeah, that gap in the smoke has actually afforded 2 kills. On the side of Guild Eagles. It may not end up a little piece that could come back to haunt them in future. Synopsis down, meanwhile pushes through that smoke and gets one, but Raga doubles up from CT boxes. GXX, nice flip to the head. The execution comes through fast. And Zello gets winged on the approach on the firebox. Tries to stand and deliver. They can't get it done, but neither can the CTs. They didn't have a kit. Și mai ce rundă bună calculată. Haide, Nexus, faci un gol. O, faci un gol. Bravo. Haide. E forțat Nexus. Bravo, bravo. All right. Cine nu e nexusist înseamnă că e mult, bă! Frate, bă! Zero emoții, bă, chat, zero emoții. David Dragomir a scris pe chat, Raga, nu trebuia! Bravo, Raga! Regele! Nu trebuia! Ce le faci, Raga? Haide, băi, că se joacă într-un stil barbar, dar îmi place și gen, nu înțelegi nimic. Macarena așa, la un nivel mai înalt. Următorul documentar Macarena la RMR? Este official Macarena asta. Nu mă glumesc, asta sunt și runde haos, adică se vede că se joacă cu entuziasm cu de-astea. Fără cagule pistoale. So NEXUS, they may be feeling pretty confident right about now how this half has started, but they can't afford to lose focus. Even for a second, they'll get punished. BTN catching a glimpse, but he will get smoked off. 5-7s. Not delivering. Seneri back towards triple. Bine, mă! Bună, bravo, Guță. Hai că știu care sniper. Ne-a omorât, man. Îl știu pe Jax acum polarul. Isn't going to open up anytime soon. He's got to close the gap. Da, l-a auzit acum, da.
little bit of a window here. There might actually be a pathway for him. And he's playing with confidence. The body language looking good. Gets up all the way on top of stairs. Quick dip down as well. Dodges the flashbang over. Knows where the player is. The unfortunate part is he can't line up that shot. Frumos a murit teroristul ăsta aici. The body in his eyes as well. Bună! Mamă, dragi, băi. Nu, vă rog. Bravo, băi, da, bă, Pic, ca la manualele tot CS2! Haide, mă, băieți, scoate cuțitul. Haide, bă, băieți, băi. Hai, Sound. Ai un Nicu Balci dacă bagi meciul ăsta. Și eu? Meciuri fără emoții. Meciuri totale, fără nicio emoție. Apoi Cătălin Romeo, frumos. Eu zic că ar fi bă, ce ți-ai luat Rolls-Royce frumos și acest membru, frate. Eu zic că ar fi important acum un spam. Un spam și mai ales un like să facem 5.000. Și un spam cu Nexus runda asta, că e important. Hai că au pus ăștia pauze, focul pe ei, vă dați seama, e presiune acum, presiune. Afuera. Deci să nu se mai scrie nimic, să fie doar emoji-uri cu Nexus. Și dacă vreți și voi să aveți emoji-uri cu Nexus, aveți în descriere link-ul către membership. Deci fie dacă se ia un membru cu sine după acest anunț, mi-l dai mie. Don Borzan și Adrian Vasile Drăguș, mersi de follow, băi, sfine, și Andrei Chiriță. Welcome. 4300 de like-uri și 8 Rigon came into this half with 20. He's still on 20. 4 rounds without any kills. Definitely been a piece of the puzzle that's been missing. But they're going to get aggressive underground. 2-player buddy system with the Open M4. Da, băi, Liviu. I-a plecat apartamentul lui Tibi. Uite pe aia de ce fac în underway. Da, nu se bagă în under. Am o bombă aici, da. Still in position. Ține Sound, cred că știu că se bagă acolo. Mid control away, getting himself out towards top mid. You can flash peek from it, see if anyone's still lurking around. Dacă fac split B, dacă fac split B, e doar unul B. The choke points this time in the way they've set themselves up for it. Hoping that if anyone walks into underpass, sunt tăia rapid în under, dar nu cred că ar fi o problemă. Hai că bine s-a dus spate. As well with that orb. Contact B sau? This underpass control is multifaceted. Ce facem bă acum? Mama, început robotul. Invested a lot in terms of their manpower and attention on this side. Really nice setup. They got Senri on short, Synopsy in connector. Băi, vorbește. 2 players in underpass. Mă aud? Au făcut setup cum ar veni ca și cum ar fi Polarul, bă. Instead they're going in for the push. Rigon. Bancă, știu bancă. Mamă, ce bait i-a făcut Tersin fără să vrea. They may have heard the shots coming from bench. Bravo, Răguțu! Bravo, băi, haide, băi, afuera cu ăștia! Hai, Jinx! Să te ia salvarea, hai! S-a deschis site-ul pe care și calea vederii weekend. Ce rundă faceți, Nexus? Că erați lipsit de imaginație și fără strategie. Nu mă ce... De unde le scoate bâtul pe astea? În afară, Liviu, înseamnă. Așa a spus lipsiți de imaginație și fără strategie. Ce vrei să zic, bă? Costine, zici și mie să nu mă apuc să zic afuera pe stradă să mă lege ăștia. Afară mă înseamnă, mă. Afară? Afară, gen. Dar n-ai fost tu de vreo 3 runde în zi. Încă un anti-eco de ăsta jucat corect. Să le facă și cu ASAP și am ajuns la 12 și de acolo cu bruțul Dumnezeu. Dar se aude doar la mine așa robotic? Nu la toți. Da, mă, băi, să dă reșat la stream. Băi, dar Scuze, am fost de treabă. Ce-ai făcut, mă, Jaxi? Păi din cauza lui Românu, ce să... E din cauza că sunteți 7 aici pe stream ăsta, când ați putea să vă uitați pe live. În loc de 8134 de oameni, am putea să fim 8137. Dar de ce nu te gândești că avem deja stream-ul deschis? N-ai deloc încredere în prietenii trebuie să-ți desenezi? Trebuie să-ți desenezi? Dacă nu folosesc săbii sau cuțite în exprimare, nu înțelegi gluma sau ce? E ora 4 și Românul abia să trăiesc imbecile. E incredibil. A patra zi de duminică. Faci un gol! Aggressive positions. Ai un pic de concentrare, băi, și de liniște, să auzim dar l-a auzit în casă aici pe Adrian. Bună. Bine că scăpă aici în balcon. Senri doesn't want to overextend. That 5-7 can inflict so much damage. He doesn't know Zelo's here though. Hasn't been given that audio cue. Meanwhile, to walk up. Sal might draw their attention.
Needs to be a repeat. Se bage peste el. He's got to walk on it now. Nutmegs him. Bullet straight between the legs. Beu! Ia beu, Ersin! Du-te, Ersin, răspund eu! Du-te! În fața lui 4-1! Du-te, Dică! Răspund eu dacă nu e beu liber! NEXUS now have all control over B side. Cu permisul meu. Already Ersin out there. Hai că etalonul meu, hai! For his teammate to plant. Etalonul. Guild Eagles E are bună! a lot of pressure E, faci un gol! on this CT side and they Mai au niște decided to smocuri. play together as four. Uitați-vă la Raga, rău cu ăsta, cred că ar trebui să se grăbească un pic, hă? Plays that a lot of teams would not go for. bine. They have a buy coming into the next round, but it's Aspar ca să-i a panicheze pe restul, se bage. for example. Hai, Raga, Naga! Îl omoară Raga, polarul, cred, hă? Nu, n-a prins. Raga, Naga! Trying to retake Mamă, with ce two hei in s-a this dat acolo. situation. This is madness on paper. But Mamă, they at least Raga. get some success. Raga. They get things off. Bravo. Now the noose is tightened. Ah, lol. A venit și Raga! Vin eu de geam, sariu de geam, nu-i problemă de război. Oh, nu. Băi, nu te-ai calculat la meciul ăsta, nu înțelegeți. Towards that match point. Bravo, bă, haide, mă. Bravo. Unde sunt? Și-a luat avânt, mă jur că și-a luat avânt când a țipat aici, ai văzut? S-a umflat așa și a zis... Păi nu mai avea aer, le cina dacă nu-și avea. A tras aer în plămâni și a umflat pe omului și după a țipat. John Cena WrestleMania 25. Mai ia și trampă, bă. Este la 40 și azele. Goes up to buy time on the back of the bomb site. He's got himself Uite into a good ce bine position. și-a apărat ăsta. It's the head of Raga. Slays the first. Knows where they are. But it's being tagged up. Bună. Haide, mă. Sound on the response. Sound not using Oh, that mi-a smoke închis as a stream-ul. sanctuary. 9 bullets in the magazines. They tickle a bomb, try and draw some Bun, of doar the cu ăsta. because they know that they have the snake in Au the grasp of tot Ersin. treptat ce bine Are aici. cum se ia săbii de acolo. Venom Hai că Aici, aici bă. capitanul. is potent. Capitan. No post plant though. Not afforded that luxury as it stands just yet. Se pune acolo. A băgat ăsta, mă, java. Bravo, Ce le faci, Cătălin? Mai bagă unul. That comes through first, a secondary unit in play. They weren't anticipating two from there. They're certainly not thinking about three. Păi știu pe amândoi oricum. He's snatched the life away of Ersin. Still missing his shot. Mamă, nice try. Dacă îi mai făcea Biu un fake, să rămână aer. Cred că Guță ținea sus, nu? Da, deci n-a pus-o în față, sincer. El ținea Ersin dacă pune în față. L-a apăsat ăla cu polarul de 2 ori și a fost frică. Skin of their teeth on that one. Peeking from the same position, time and time again, keeping them guessing. Au bani, mă? A? It works Au out. bani? Au, așa de... Money's still in play. Dă șaua You can afford yourself Au, some au, au, AKs au, on să display, cumpere, at să least going cumpere. into the next. O să aibă bici cu Raga Galil, dar trebuie să cumpere. Their economy is fickle. They can still Deci be că breaking fac their hero? shot. They bleed. Nu, mă, at nu, the uite, și-a luat full utilități, Guță. Sau? Full utilități? Nu, uite. Oh, mate, this is like one of those boxing matches where both teams N-au have baulos only bonus 1-4, offense dacă and no cumpăr defense. acum în groapă. They're just tanking, De haymakers. ce cumpăr acum? and it's Păi și whoever cumpăr la has 11 după. the stronger chin is going to prevail on Păi this da, game. dar e mai It's riscant, not după been aia o să pretty. aibă mai multe runde cu mai mulți It's bani. not been the most Dacă fac technically eco. gifted putea să game, meargă pe but my cuțit, god, it's totuși. been entertaining. Da, nu știu de ce a mers pe cuțit. Both teams battered and bruised and bloody, but still in with a Nu să fight. așteptați fie el acolo, că i-a verificat Guță unghiul ăla cum ar veni. I-a verificat Guță de la Xantares în stânga la triplă și doar că ăla era lipit de perete și n-avea cum să-l vadă de default. Nu l-a bătut pe B. Păi nu, l-a bătut, păi l-a bătut, dar după a verificat Guță și a crezut că s-a retras. Da, acolo trebuia să verifice el, adică, na. Sau bine ăștia anti-B contact. Da, stau amândoi pe he. Îi trage, Ersin. Îi trage. Erau 3 mă ce aici, bun șans. Era și polar în short. Dar uite-l pe ăla, dar uite mă ce joacă ăștia, uite. Ăla Sinopsia are MP9 singur la sandwich, na. 2 kills repelled, a botched push. But they're standing in position. They know they've completely given up all map control. They have to push forward, Jackie. Unfortunately, there's multiple machine guns staring them down. Ca un fipt. Grab the AK on the cross.
Zello completes the recovery mission and now they begin to back Bă, off. oricum ăștia au bonus mare acum, cred că au 2, au 2, 9 cred, ha? Sau 2, 4. 2, 4 au. Se bagă să le Mai am are unul măcar în asta. With 30 seconds, they turn again, making Și dacă țin două arme. Mamă, 23 cu 9 sound, adevărat, le-a tras mondial sound. N-au decis să țină armele, că n-are regmat de polar guță. L-a văzut zoom-ul? L-a văzut? Back up from short, 2 players there. When Flatro's now moved in, Scenery. Iar erau 3 de ăștia, mă, dar... Ce boală pocoană ăsta, incredibil. But he was the linchpin, spotting the players, falling back, allowing them the best chance of not just getting around Jackie, but getting it done clean, not losing Dar din prima hartă, următoarea este verticul harta lui Nexus. Very, very important moment there. 10-10 the scoreline. De atunci am. Mamă, ia vezi acolo 1-0 clanul și vă dau hartă, 6-0 Vitality. Haide băi asta. Aia stai că e focul pe Guild Eagles ăștia, ești nebun, e focul pe ei. Ce faci, eu nu știi să spargi? Bun. Bătrânul, băi. Cătălin Goni este ready to rock and roll. Uite-l pe ăsta unde băga. Știe Vimo. Ai mă, louă dracu de treabă, ce timing e ăsta, că l-a ținut fix s-a urcat pe lemnul ăla să-l țină mai bine, s-a băgat ăsta, uite timing. Lol. On the server. It's when Flatro that's really seriously magnified his performance tenfold. He was having a slow first half, 22 kills. Rigon's got 2 kills in the last 6 or so rounds. Very rough times for him, but there are more than one moving part in this Guild Eagles roster, which has always been the case. They win together, they lose together, they push together. Sunt 3 ăștia, sau pleacă ăla din junglă, nu pleacă. Sandwich for Synopsy. Să luăm mare Ersin pe ăla la sandwich. Moving and spamming. The backstab from Sandwich pays off as the SMG hits one. The upgrade onto AK works well, but Cello in a 1v2 tries to make his move back out. Head knocked off his shoulders. Guild Eagles again back into the lead as they find themselves. Timing acum s-a băgat senerii ăla la vrei acolo și... A coin flip in terms of who's going to close it. Thing is though, man, when Flatro always seems to be on. Trist, ești nebun, dacă murea ăla la B, se dă runda. 2 kills here, 2 kills. Trăgea bișilul ăla și era gata, ești nebun. Bringing down the adversaries to 1 or 2 players. Dar fix s-a urcat pe lemnul ăla, bă, incredibil, fix s-a urcat pe lemn, s-a băgat senerii ăla. Oare bea acolo asta că nu-mi dau seama? Că au acoperit sponsorul. Nu e acolo, nu se face. Nu? Ah, ok. Like it was just a few moments ago when Nexus had like a 10-8 lead. It looked like they were catapulting themselves towards the finish line. Hai mă, bidă o schemă. You hit that roadblock and all the momentum you'd built up quickly disappears. Relax cu SG. Are lans de la pe AliExpress. Everyone's a lot more alive now as well. You can see how much more vocal they are. Nu lați like, că nu mai au așa banda. Achecul dacă pierd. More playing to the strengths that they have. For Nexus, it's pretty much just a deco going into this round as well with the supporting nades. Hitting some blinding shots with the Deagles, but doing it against the full investment from Guild, well, that's a different story. You're on that T side now, so you need to create the openness for yourself. Ai un pic. Middle control pretty much vacated on the side of Guild Eagles. They're stacking 3 players early doors onto A. Double smokes down. That's going to keep him interested, but he's actually behind the wall smokes now. And there is the firebox position from Rigon as he's being forced in from multiple angles, but Synopsy has his back covered. Not before he gets splattered by the Deagle, and Zello goes in for 2. A low Rigon. Last bullet in the magazine, but it doesn't stop the rot. It's 12-10, and out of nowhere, Guild Eagles now have a chance at a map point. Important series as well. If you're joining us, you're watching an elimination game here. So if things go wrong, if it slips away from you, your chance at the major can be ripped away. For Guild, of course, is to maintain the streak time and time again. Even when the odds are against them, no matter what the opposition is, they rise to the occasion and have made those runs to the major so many times on the spin now. Inima cu speranță. Cu speranță. And Devil looked a lot calmer as well. We're cutting to the player cams there. You can see, you know, more of a smirk, looking a lot more like things are back in the position you'd want.
Nu mai da bă cu Real Madrid, băi, cu echipa inferioară din Spania. Cine Barcelona? Livu. Devilwart was pulling his hair out. Like, guys, what's going on here? Yeah. It's worked out for them. The next round they bounce back with authority. N-are bid deloc utilități. NEXUS have 2 map points to try and save. Ce-or face jurul ăsta? This of course was the choice of Bill Eagles in GXX. Uite mă, l-a omorât în... Uite și nici măcar nu... Era spart, cred. Nu, a tras prin smoke. Da. Dacă ești pe ea, sound așa sigur de nevoie. He can make the most of this position. Nu, se iasă. So much free info and a lot of chip damage as well. They're peeking up into it. It should be a freebie GX, only with a tag. At least recovers on the Deagle. Sound, he needs to back up the boys towards mid. It's laboured, but they're still getting the kills, and now it's all on him. Outnumbered, outgunned, spraying. Și ca bine ăștia rândă. Guild recover, and they do find the win on the opening. Uite-l pe ăsta ce trântește, bă, firea dracu, Joan Flatro. Nu strâmba și trânti. Joan Flatro. Bă, ăsta, vezi că știm unde ești. Turile PGL. Știm să te găsim. Cât e pauză la Nexus, ne uităm aici la Vitality cu Cloud9. Bine că o să fie pauză 10-15 minute și ne uităm aici. O să urmeze Vertigo harta lui Nexus. Pana mea putea să-i bată pe asta din punctul meu de vedere, dar să-i bată pe Vertigo și după Pension se joacă. Aia Bine, rege. N-are nimic. N-are nimic. Trebuie să mă frică rău runda aia cu bia acolo. Da. Acolo s-a pierdut meci. Maneuver towards. Dar nu știu de ce n-a plantat, de fapt aici că n-a plantat în față, dar putea să planteze măcar mai în stânga așa un pic, că dacă punea nu punea neapărat, că acum nu mai trebuie să pui fix între cutiile alea, știi? O să pui și mai așa, dacă punea un pic mai așa, Bumbal îl ține Ersin. Mamă, iar îl văd pe Apex ăsta, îmi strică ziua. Se pare că un om de nu-l cunoști. Să strice ziua așa, da? Jucându-se counter. Sneaky individuals. Probabil milionar fiind. They're hearing the jump out the boiler as well, so maybe they won't expect Apex sau băiatul ăsta? Amândoi. Amândoi, logic. Now we know what Chad has been saying. Un save micuț aici la Cloud9. On the CT side. Yeah, well, the loss bonus is only 2,400. So you're going to have to take a little bit of a look at what is residual. Hobbit will be able to drop one and Electronic the same. Bă, nu e vorba de ghinion mă la Nexus din punctul de vedere. Adică au avut poate și ea niște timing-uri sociale, dar e vorba că nici nu au atât de multă experiență în rundele astea. Ana mea, ce vrei, ăștia au 3 major-uri totuși jucate, în situații de-astea mai așa, se vede că sunt un pic mai închegați, sunt un pic mai... au mai multe chestii și așa au avut șanse să se bată, adică asta este, n-are nimic. Sper să le ia harta asta, să-i bată gen și pe Ancient, dar... și dacă pierd 2-0, stil, n-au jucat rău, adică... Da, a fost. Dar e clar că gen au multe chestii la care sunt, pe care ar putea să le îmbunătățească, dar sunt chestii care se îmbunătățesc în timp, la modul picuri împreună, spacing-ul și chestii de astea, adică se văd la ei mai mult ca la alții că nu s-au jucat atât de mult la nivelul ăsta. Ăștia au bătut pe FaZe care se califice la ultimul major, dar bă, nu au 3 major-uri la rând, indiferent pe cine au bătut, n-ai cum să te califici la 3 major-uri la rând să fii norocos. Păi, tu mergi pe cuții la 50 de secunde, păi da mă, ce se ți-am explicat situația. Dacă tu de la runda aia zici că gata, sunt cei mai proști sau așa, păi sunt alte meciuri care alții merg pe cuțit în anumite situații. Alea sunt play-uri, acolo gen nu e ceva ce poți să știi. Gândeți, ți-am explicat, Gusă era la Xantare, sunt pantăl, i-a verificat în stânga, Ersin a crezut că ăla s-a retras după ce a bătut bomba, că nu l-a văzut și s-a dus repede să ia bomba că se trecea smoke-ul cumva sau ceva de genul, cred că așa a fost. Și a făcut ăla pic, a rămas acolo într-un unghi în care era cumva între ei. A riscat ăla, l-a surprins și l-a omorât, na. Știu că pe CSTV, pe când ne uităm noi acum pe Spectate, e super ușor, unde-s toți. Dar dacă s-a scos ăsta, nu mai înțelegeți nimic, o să ziceți, Doamne, ce bine joacă adversarii. Dacă apasă la pe un buton și nu mai se văd adversarii pe perete, nu mai înțelege nimeni nimic. Cred că îmi pun și eu X-ray o să-i sără la counter, că îmi place. Arată fain, nu? Aveți unii niște vorbe voi, deci bă, sunteți extraordinar, bă, ești de buni.
Just the one out of Mezzi, so Spinks sunt left jucători alone buni, with dar de nothing to do. rău They know he's de the astea. player typically. Ce-și gura? And so there you have the conversion from Cloud9. Zice-mi dai boli gratuit. Românul clar. Am verificat guță stânga, păi era laxant. Vrei să intru pe hartă să-ți arăt? Ia pune-te laxantare acolo, ieși din pantă stânga, uite-te peste cutiile alea și o să vezi că genia a verificat în stânga, la marginea smocului. Mai departe n-avea cum să vadă mai mult de marginea smocului, că era default-ul cum ar veni. Continuă de Zyber pe Discord și nu știam de unde e. Bă, nu e vorba că le țin partea aia, e vorba că ei au o echipă făcută la începutul anului. Ei nu au cum să joace la fel ca ăștia care au 3 majoruri în spate și experiență. Că s-au jucat cu Astralis, cu Monte locul 10, Astralis n-are sens să mai zic de jucători sau cea că m-a repetat de prea multe ori, Monte locul 10 și ăștia care au fost la ultimele 3 majoruri. Sunt echipe cu mult mai multă experiență, asta n-ai cum să o înveți. Experiența nu se învață, experiența... Și pe GamerLegion i-ați înjurat când au pierdut 0-3, că tot la București a pierdut Mihai cu echipierii ăștia care se joacă acum. 5-0-3 au pierdut la... I-ați înjurat, i-ați cu școțet când au ajuns în finală, regii. Asta este. Doamna, știu să se califice și la... Se bată și acum să califice și la următorul urmărești și tot așa să prinde experiență, nu? Dacă câștigă Nexus ar putea să rateze și eu major. Maybe, just maybe, Cloud9 can try and get this one done in 2. 10 rounds is all they need in this map. Haide, rei! Nexus sunt underdog, la ce cote au avut înainte de fiecare meci, ar trebui să-i bată toți la 0, ești nebun, la 0, la 3-4 runde, dar uite că a fost strâns și cu ăștia și cu Monte, au avut șanse și acolo, au avut șanse și aici. Cel mai interesant mi se pare că aceiași oameni care comentează acum sunt aceiași oameni care comentau când s-au calificat la close, cum a fost să ajungă la rândă. Da, mă mai zic. Ce vrei, mă, bă? Să ajung aici. Și da, mă, time-out, mă, Tibi, mă, lui băiat. A scris de 8 ori, nu că a scris de 8 ori, ești nebun. Cred că te-ai enervat pe el. Nu, a scris de 10 ori. Oricum eu sunt aware, adică e evident că sunt multe greșeli și e evident că o să mai fac și harta să fac greșeli, să mai facă greșeli, că nu au experiența asta, nu au nivelul ăsta în momentul de față. Că Perfecto nu mai știe care... Ai vorbit de EMIA, chestiune? Cine? Nu scriu băi cea de EMIA. Da, mă, e unul din ei care și-a luat bani și e pe la rămână pe acolo, dar e penibilă scena din America, n-ai ce să vorbești la ea, că sunt 2 echipe acolo, restul sunt, au 2000, adică morți. Da, mă, da. Da, e unul ăsta care ce încercă să artifica cu coduri, dar avea 1.04, nu știu cât avea rating și acum a dintr-o 1.30, dar sunt slab rău ea în nene acolo, chiar sunt slab. Foarte, foarte slab. Uite-vă ce mi-a scris, mă. You are on the radar. Well, they've done this a few times. Aha, așa, a? Da! Înțeleste, da. Cum i-a prins, mă, pe amândoi? Ăsta a făcut strafe în short, axile și electronic. Nu se aștepta să moară așa repede lui. Era în joc. Urmărește-ți la fete cu Alberto. Nu bună? Mi-a arăs cum verifica Axelul site-ul. Bă, frate, el de la Xantares de acolo, vede prin stânga pe la triplu, în bază, înțelegi? Și s-a uitat acolo, n-a văzut nimic, i-a zis lui Ersin, bă, nu e nimic, Ersin l-a văzut în partea dreaptă și se creează un fel de unghi mort, înțelegi? Și nu s-a așteptat la poziția aia să rămână la după smoke acolo sau când s-a trecut smoke. Bă, dar sunteți crazy rău de tot, zici că nu... Credeți că vă explic? Ce vă explic? Tu de la Xantares vezi în stânga, dacă dai un pic în dreapta, vezi un pic în stânga, cât poți să vezi că te blochează default-ul după. Și Ersin vede și el în partea stângă și nu s-au gândit în situația respectivă că poate să fie unul acolo. Unchi mort. Unchi mort? Unchiul gaz. Da, e o zonă de-asta la Victor, acolo unde n-ai cum să vezi dacă el e la Xantare și el e la triplă. Și el a rămas în poziția acolo, neașteptându-se Nexus să rămână în mijlocul hărții, după ce deja s-a băgat. Se gândea că o să dea în spate, o să joace 2 la 2, o să facă ceva, dar s-a băgat, uite, și l-a prins pe timing. Gata, nu mai fi nervos pe pușa mea. Așa a scris Edi? Auzi, așa a scris Edi? Mărgim. Bă, nu se poate, mă, băi. Știi ce e, Caterinca? Că voi luați la mișto astea, dar eu cu băieții ăștia stau în fiecare zi. Da, bă, ce-ai? Eu cu băieții ăștia stau în fiecare zi, ești nebun. Voi înțelege, voi ziceți că, doamne, că te-a prins, că d-alea, dar... E găină. Nu te-a prins, dar e o găină. Păi trebuie să le explici, frate, la oameni, că dacă nu, ce fac așa... De ce le explici așa cum să intre pe Facebook? Lasă. Cineva? Nu, da. Chiar așa e. Bine, trebuie să mai triezi un pic din ei. Te auzi de fiecare dată când explici exact același lucru. După chat e ușor, la fiecare clonț pe lângă sunt ultimii morți, la fiecare clonț în cap. Dar eu explic situațiile că le și înțeleg altfel
jucându-mă și știu ce înseamnă că poți să verifici și dacă în secunda respectivă s-a atât la în spate sau așa, poate să-ți iasă pe timing, poate să se bage, poate să... Salut, Bobo! Uite, ce le fac Vitality ăștia la Cloud9, de exemplu, ce, sunt proți Cloud9 sau ce? Da, logic, sunt ultimii terminați, morți pe hartă. Mai ales că am 25. Au 1-0 cu Vitality, cum sunt morți, că eu au văzut pe cealaltă hartă. A întâmplat, mă, ce Da, mă, da, a zis băiatul ăla că Apex are față de prost. Așa a zis. Și Apex a deschis portofelul și a zis, da. Oricum, dacă scrii ce ține de counter, îi rupea pe Oricum nu mai înțeleg nimic din live-ul ăsta, am 7 voci pe fundal, pe ăștia 2 comentatori, chat-ul, când termin live-ul mă pun așa și mă uit la îmi pun sunet de la apă așa, știi, să aud apă, doar apă să aud, să mă simt la munte așa. Îmi pun VR-ul pe față și gata, ești nebun, mă văd la munte. Și așa încet la un moment dat, cum zice unul, sunteți morți. E marfă să faci stream și ai 7 voci în spate, 2 comentatori, un chat, se mai de ceva și pun casă pe aici, mai la trăcâinele vecinul, e perfect toate condițiile, ești nebun. Puțin și câștigă și vocile astea 7 sunt. N-ai. Merge ăsta cel puțin comentatorii nu s-au auzit. Nu, cred că... La Vitality cu Cloud9? Ia gata liniște, mă, să audă Jaxi comentatorii. Mă, eu acum vă check pe Cloud9 ăștia. Ce? Un Navi mai așa, un Gambit. Da. Exact. Ai băut niște apă? Dați mutiu? Cum a fost mutiu? Tibi încercând să explice niște chestii și după ce ne-am uitat 14 runde la Vitality cu Cloud9, eu acum am văd echipa cu Cloud9 ăștia. Echipa de un an. Aproape. 7 luni nebune. Average CS enjoyer. Bă, nu m-am uitat la counter până la episodul ăsta. Până azi la 2. Ce nu sunt, frate, că au jucat și Navi cu ăștia. Te-ai uitat la meci. Eu? Da. Nu cred că m-am uitat. A, da, asta la asta. Cu Cloud9. Ba da. Băi, dar pentru mine Cloud9 s-a închis la Shroud cu Stewie și cu băieții ăia. Pentru tine și Nipu s-a închis la Fiflară, dar... Să știi, bă, frate, bă, dar asta e chiar un regret. Adică nu te-ai uitat la Cloud9 când a câștigat majorul? Ba da, cu Taric. A, dar Shroud nu era, da, corect. S-a uitat de când era mic. A fânceată mic. Cât de simplu să-l prinzi pe Tibi la ăsta cu memoria. Nu era Shroud, nu? Când a câștigat majorul. Shroud numai e de 5 ani. Cu Shroud a câștigat un singur concurs, Cloud9. Shroud mi se pare că la nivel mare are un singur concurs câștigat. Și el în America, mi se pare. Dacă îmi spui cu ce echipă a câștigat Cloud9 fără să te uiți pe internet. Stewie, Scadudel, Taric, Nothing și... Nu știu, Oraș? Nu știu. N-a fost Nothing, cred că era Automatic și Rush, sincer. Era Nitro și cu... Și Team. Nothing nu cred că a câștigat Major, nu. Team, Automatic. Team cred că era, dar... Sigur era, că era cu Stewie. Dar Nothing nu cred că era, Nothing n-au câștigat. Câți vieuri avea seară, Taric? Ai văzut ce a făcut la decenarea premiilor? Cel mai tare gest din istoria e-sportului? Au zis thanks Riot for making the greatest FPS ever. După care a făcut pauză o secundă. Yes, I was kidding, CS for life și a plecat. Mă, așa-ți muștari. Full troll oricum. Hai că troll. De premii. De ce? Full troll, gen, nu știu ce să zic, el, nu știu dacă e neapărat. Uite mă, nu era la el, mă refer la toți. Au fost full troll premiile în sine. Premiile oricum nu mi se pare, nu s-au părut niciodată relevante nicăieri, adică... Bă, toate premiile sunt subiective. Nu vreau să pornim discuția decât să spunem că Tyler One a câștigat Best Chess Streamer. Da, nu cred că știi cine e Regele. Ba da, ăla de Rage la LOL. Da, el. Da, a făcut un live cu chess, cu Jack și a câștigat. Da. Și botez și toată lumea care fac live numai cu asta. Bă, frate, astea nu sunt pe cine merită, pe cine nu merită. Premiile astea sunt niște buni, sunt niște oameni care votează. Dacă a primit, dacă la votul ăla a fost singurul stream pe care l-a făcut ăla și oamenii au considerat că ăla e mai bun decât tot ce fac ea, că nu e vorba de
importanța în comunitate de chestii de-astea, înțelegi ce vreau să zic? Nu e vorba că e un stream pe care te uiți că nu o să nimeni urmărească pe ea un an de zile să vadă cine e, îți dai seama, realizezi spre chestia asta. E streamul acolo, dacă s-a votat bine, dacă nu, de-aia n-au relevanță premiile astea atât de mare. Înțelegi? Pentru că lumea oricum știe cine merită să câștige la fiecare categorie și asta e cel mai important. Te-ai joacă meciul de azi cât timp stă regele. Adică trebuie să stai ceasul să urmărească 5.000 de ore pe Tyler. Mă, Zivu! Dă-mi o palmă, Zivu. Nu palmă peste buci. Uite pe Black, ți-a scris să nu mai joacă VTGM. TGM cred că e în Valorant. A fost vorba de Constanța, chiar s-a ținut de șah, au comentat și Gotham și Botez, s-au uitat la meciurile lui. Ce, Tyler anul ăsta? Pe cum? Că zicea că doar un stream a făcut. A zis Liviu că doar un stream. Vezi, asta zic, că nu știi nici tu, ești de bun. Tu ai rămas cu percepția că Dandy e cel mai bun la Dota, nu? Erai mic să mă original, că nu știi de Dandy, ești mic rău. Logic că știu. Mai spune-mi 3 jucători de O să zic eu. O să zic eu. Păi ți-am zis, Dandy, Wiha, mai e... Dandy și Wiha. Păi 3 jucători n-am de să știu, că n-am uitat niciodată la niciun meci de Dota, n-am cum să mă uit. O să zic eu. Nu. Lasă-ne, bă. Mai e Miracle ăla de care am auzit atât, dar în rest n-am de să știu că nu cunosc, adică chiar nu mă uit la Dota. Nici de LOL nu știu, adică în afară de Faker am ce idee și de ăștia care sunt români cum ar veni și o doamne și așa, în rest n-am de să știu. Chiar nu. Ce te-ai mirat? Nici măcar echipa României de la... Măcar echipa României de la ea să știi ceva. Da, mă, Vlut, am deschis divizia PGL ăsta, erai acolo, comentai, te-am văzut. Da, n-am cum să... Nu, Nexus n-a început. Am băgat și la reclamă pe stream-ul ăla. Acum a început. A început? Sunt cadre cu ei. Kind of want to root for on this team. They Oh, do some okay. really sick Let's get some they're far actually happy, cool characters băieți. as well. Yeah, it's really nice to see that they're still in high spirits after that first map loss. Hai că sunt light. A lot of teams they're all Să nu știi pe o doamne, păi am zis, dar o doamne și joacă LOL, nu Dota. Nu treci, gen, mă refer că... A, uite și de Euro am auzit, da. So it's great to see that they're still in high spirits and moving to the second one. And I think Oricum, it's dacă also because Ang. they'll feel very confident about their vertigo. They'll feel very solid about their prospects. Because both teams actually played against big on this very map. Doamne e un fel de email league-ului, dar o doamne nu e nu e coach, nu... Da, bine, de el a câștigat cel mai mare la LoL, a câștigat european, nu? O doamne, parcă. Dacă nu știu. A câștigat europeanul și la mondial, cred că la locul 3-4, nu mai știu ceva de genul. Hai de mă. Tare. Mă, și bate pești. Tare. Știu, parcă anul trecut a câștigat, nu? Nu, cred că m-am mai trecut sau ceva. cu 2 ani, nu știu. Nu, pe la anul trecut am fost la documentarul ăla în care câștigase și cred că documentarul ăsta s-a făcut la câteva luni după. Uite-l pe Sinops. Premii și Weha sunt la același nivel, nu? Da, ca nivel gata, bă, lăsați-mă cu LoL-ul. Deci dacă nu sunt eu aici prezent, nu se face spam, nu? Nu se ocupă nimeni. Corect. Da. And the opening gambit you had into this round, where you think, Dacă right, ne they're prinde going o to hard finală commit now to de the A major, play, we can clean poți up să the la același backstab. nivel Inecuie. Well, that's changed. The pistol round itself falls into a different sort of spin, but Raga, again, he's struck down out towards middle, and they go back to basics. Smoke over the top, and the last 3 Ts try to start and finish here towards the A side. Gap in that smoke though. Nexus can make the most of that. Sound going in for the plant. BTN takes a ton of damage here. Bună, băie, bună! Bravo, bă! Right to survive after that first hail of bullets, but he's still standing. One flat throw up against them. Nice. Certainly stacked against him in his favor. Da, trebuie să câștige runda aici. Facă pic la contactul ăsta. These post plant positions, Jackie, are looking so strong though. Bravo, bă, Ersin, bă! Când l-am pus cel mai bun la pistole, n-ar fi făcut 3 fraguri. Dar pune și acum. Ersin, more like Ursus on that one.
He just cuts his way through them. The claws came out on the Glock. Especially with the start as well, Vince, right? You're kind of just thinking, well, I know where this one is going. Ia, mă. Opa. I agree. Yeah, especially when he actually connected the first Bravo, shot. băi, Silva. Lasă-i tu așa. Ok. Te-a picat live-ul, sau ce? Nu, Twitch-ul. Was able to back away afterwards with the smokes. Nu e de la mine. Am văzut. You thought, right, Guild Eagles are off to another good start. It's going to be rough for Nexus. Mai am încredere nici pe Twitch, mă, să mă arăjeană. Iar au început manevrele, băi. Mă, am așa rundă și uite. You'd hope, Jackie, cât a avut BT în meci trecut? 8, 10? Right? Like, surely they don't lose many players, if any. There is a 5-7. Aoleu, bravo. Bravo, bravo. bravo. Curată, bună. Curată, bună, bună, bună. Se vede, mă, că și-a revenit după mergi la palete. Well, you talking about the Ursus before? Is effectively a bear, right? So, yeah. Bravo, Nuță. That's some solid aim. I mean, yes, it's against an eco, but you still can't argue with flicking up and down different layers of verticality. Yeah. We were informed that Zello is feeling better now as well, so goes to show it. S-a căcat, mă, atunci, bă. Băi. N-auziți că nu s-a... Păi da, am făcut Terinca și noi au ieșit atunci. A fost rău. Da. Which is always nice to see. Avea o problemă cu stomacul. Warped on, combat warping up close. Peppered though, bullet straight to the face. Oh, the getaway. Does at least find success. He's able to back off. Wow, deep towards the stairs. You're thinking he had Ursin's number there, but the AK flicks back around. We're down to a 3v3. A lot of early fights in the third round here. Se văd bine, dacă la joacă full retake și dacă fac exec, n-au ce să le facă, au doar flash smoke de-astea. Dacă dau stânga-dreapta și după îi dau niște nade-uri ăsta la headshot sau molotov ceva, sau e bine rău. Salut, salut. Am aici o grenadă pentru plant. It's not to say that neither of these teams have a solid CT side. They absolutely do, but they're both very aggressive. It definitely muddies the waters on which team is the aggressor and which one is the defender at times. Raga takes a lot of damage on the approach though. Ursin joins him as well, below 30 HP, lining up more grenades for this retake. Senary caught the flash, but smokes out on side. No. Mamă, da. Bravo. Bine, mă, Raga. The setup with the utility, leaving a A venit bine sound aici acum. Chersin joacă bine la headshot aici. Ursin on the ramp. He's low HP, but he's taking the point man position. You've got the backup with sound as well. Try to tap the bomb, fast flick. One flash continuing where he left off on Mirage. The Oasis for Guild, and they double up. They want to fight for it, but time is ticking. They jump on the bomb, they have to stick it. If he finds the pickup, he could look for the second and snatch it away. It's going to be dangerously tight, but it seems like they've grabbed it. Just milliseconds left on the timer. They have managed to Vrea să nu se bată decisiv aici, s-a bătut cam decisiv. Dar dacă o culea pe partea cealaltă, îl băga la balamuc. Oricum Ciginion a avut tersim, putea să-i tragă direct acolo la stâna runda. Mai apuca să pună la pământ, mă, Ciginion. O, a plantat, o bătut 3. Da, o să vai acum. Ăștia n-au vie. Because Nexus, when they typically win this map, they win big. They start strong, they finish strong. So just cutting them back down to size. Cred că s-a prins că n-are def, bringing them back to reality here for a few moments. Nu cred că s-a prins, că a dat-o direct cu el, mi se pare. Adică, mă rog, te aștepți în a doua rândă să nu fie def, dar mai au ăștia bani acum, că iau pe ăsta e tank. Hit some nice shots on the Galil, but when it comes to sniping, you want him on his signature weapon, and that's what he's finally got once again. The detonation of the nade at least gives some information back to Guild. You've got to set up towards middle here. Putting him on a pedestal. RDOQ confirmed. L-auzim, mă, la Synopsy knows where he is and flashes off. Da, arăta jump-ul și l-a auzit. Funnels away the tease for the time being. Double peaks. Doesn't pull the trigger. Was more interested in surviving than necessarily killing in that confrontation. Understandably so. But GXX is going to make the most of that momentary weakness and push down close. O să-l verifice. Da, cred că să-l verifice. Se ține guță pe dreapta, pe stânga, mă rog. Trebuie refrag la ăsta. Bun. Nici măcar bravo. E nevoie. Mamă, și-a dat hit singur, bravo. You hear the audio cue, you know to clear the angle. BTN puts him into the grave. 45 seconds left on the clock though.
They back off, slow walk over the bridge. Bomb now in the hands of Sound. Ursin's been lurking, so they know that no one is pushed out for deep control. I think it's even worse than that as well. I think Manflatro whiffed his grenade. It bounced off the scaffolding, so the low BTN is able to survive that encounter. And they could do a lot of damage at the bottom of ramp. 25 seconds though, but Rigon is able to maybe take this round away. There's one in a second as well. Doesn't need to repeat, but went with it with a flashbang, but Synopsy is there to clean up along Scenery. And with 15 seconds left, Synopsy puts one through the smoke and nails this round, but that was all Rigon's double. Da, să verifice Sound aici. Mi se pare că a făcut, se pregătise de swing prea repede, adică vrea să verifice până acolo în colț, să meargă până în colț, verifice și pe care făcea swing. Uite aici, gen, deja era cu spatele. Dacă îl verifica acolo, îl vedea înainte Sound. Yeah, this is going to be a really scrappy game. You're expecting a lot of these kind of fights where it goes down to these tight intricacies at the end. Obviously, in this one, though, Nexus, money's gone. It's just pistols. That's precisely the situation. There's a certain air of freedom when you're in rounds like this. I mean, they do have a deagle, which has been nailed instantly from the molly and nades. Venea flash-ul, păi putea să intre și după flash, nu știu. This is a tactical timeout. Not too much pressure on this one. Oh. Insta headshot from Ragu. He's quick with that Glock, but unfortunately it's barely any damage that just scratches the surface, and Rigon continues to rip through the oncoming T's with those kills of 3 in this round, potentially a 4th. It will be a 4th kill, and he escalates to $7,800 E groasă acum ca ăștia utilități în continuu. Acolo la 2-1 era importantă runda aia, că le băgau un eco și dictau ei pace-ul cumva, așa o să fie dificil. Bine, au jucat bine cu Big pe CT, dar trebuie să ia pistoale, să dale, hai să vedem. Obviously not the worst case scenario, right? It's not as if that was a full buy and you've been completely crushed by an MP9. It's one that you kind of expected to slip on by you. A little kiss in spawn there as well for good luck. Guild Eagles coming out swinging into this round. Round 6 goes live, and we do have the weapons to work with. Nexus have that buy again. There's been some interesting pressure applied from Guild towards middle step. We're going to be a bit paranoid about that, but Zello is already up towards ramp. Am văzut și pe ăla printre copii. We'll make sure he can't double up. Cine are ieșit soartă ca Rigon? Did go into Rigon, so one of those big heavy hitters has been silenced momentarily. A luat bine Beo. Additionally, they maintain the player advantage. Ursin can just walk his way onto the site. He has BTN alongside him, and they do have control over the bomb. Mingu a scăpat, bun. Bravo, bine, bravo. They know about BTN now. Bine. Get the bomb planted, smoke off towards deep sea nu mai as well. contează Force that issue if they want to go for this one. I mean, you look at a retake, right? Massively outnumbered. It's just not worth even going for it. You're gonna have to back off, keep these weapons alive. Au lăsat spațiu la Bena. So Nexus instantly swinging the metronome back in their Guild Eagles ăștia. Au rămas 3, au venit, au murit la mid, a mai venit ăla din B mid. Aggressive push up on ramp. It wasn't preceded by flashes or mollies, which typically will telegraph that push is forthcoming. Ok, merge pe scară. On the ladder. Sprays out GXX. That's an awful drop alongside fragul de pe scară. This is where you go back to that previous round now, with Rigon getting 4 with the MP9, having tons of surplus cash. They'll be able to buy again. They can even drop an AWP if they want it, but it does mean that all of their savings, Deci pe 7 vitality, ăia au întors un pic Cloud9 aia. De fapt, nevermind, au luat pistoalele. O să 95, 96, nu i-au mai prea întors. Au luat doar pistoale. Bravo, măi, sportul studențesc. Make a very big withdrawal, everything. Te vezi că n-a foarte puțin in terms of the buy coming back in, whereas for Zello, you get the success of feeling like you had a huge play into the round, open up ramp control, now you're gifted an AWP back into your hands as well. Și un bătrân. Hai, mă. One on either side. Că eu chiar cred. Voi credeți, frate? Da. Getting a shade of barrage already. Bun. Eu ție doar dă-i mă aici, au așa chestii pe harta asta, știu să se ajute, știu să asta, depinde de să nimerească și aturi, să dare așa. Andu? Da. Tu mesaj. Wasn't forthcoming. Guild Eagles didn't have the spawn for it, deciding to play more default over on ramp with 3 players. Ursin up and over, Molotov just covers the close angle behind the wooden panels. And if Rigon goes for the peak, he could be found. The AWP shot rings by, and there's a HE behind it, leaving a receipt. Ăla ce se mișcă Rigon ăsta într-una. But that smoke is providing the T's at base, so Rigon may have done enough to stave off the push for the time being. Nu l-a văzut? L-a văzut, mă? și nu l-a ținut. Păi nu, cred că l-a văzut, dar a zis că poate l-a
L-a văzut și ăla, da, și face pic ceva, nu știu. Nu, dar mi se pare că Rigo nu l-a văzut. Pe Rigo nu l-a văzut. Dar n-avea de unde să știe el singur că el nu l-a văzut. Da, clar. S-a rămas singur aici, mă. Haide, mă. Bun, bravo, Sound. Flatro, meanwhile, tosses out that smoke. Okay, I wonder if he took a slight Bun, ne-ai dus în pickle side. from that Molotov. There was a molly next to the left-hand side sandbags. Maybe that's what alerted Sound to his presence. Not entirely sure. Da, da, nu prea au ce să facă. 35 seconds, they're looking to try and push on. And Sound BTN, both get expunged through the smoke. 3 separate assailants. And when Flatro goes back in for seconds. Bă, dar super ciudat s-au băgat aici, jur. It looked like it was going to go pear-shaped and then suddenly just through the smoke. 4-3 kills just destroyed them. Dar nu aveau full utilități, ne-au dat la headshot nimic acolo. Dacă îi dai flash la headshot, nu știu, molo flash și îl scoți din poziție, îl omori cu nimic. Aveau multe ce ai, aveau multe rău de tot. Adică când l-au omorât pe ăla în rampă, aveau... Cred că puteau să și aștepte smoke-ul să facă după exec, sincer. Să-și cumpere rândul ăsta. Au cărat smoke în cont și molosul pe Evan Jax. A căraguță, da. Ah, ok. Auzi că îi țin în bază, da, da. Dar ideea e că, nu știu, nu ori s-a comunicat că a dat asta smoke aproape, că ăsta era... Avea smoke aici, uite, adică... Uite, au dat un flash la headshot-ul ăla, dar nu la flash. Și l-a omorât ăla din bază, nu? Care a făcut pic după flash. Spune Florin. Și ăla de la headshot a făcut un frag. N-au luat o mapă, ce miți Nexus, ce eu cu 4 prieteni. Bine, mă, Florine, așa e, mă, frate. Fast over the bridge. Zello, LiviuPM. Tu cu 4 pe Ne auzim pe premier. That one doesn't connect. Cheeky boost as well for the setup towards middle. The AK supporting the Deagle in close range. Chat, nu uitați că aveți giveaway-ul zilnic în descriere. The additional edge of all the utility they've got into this round. Contact face though for Dacă doriți să... Instant headshot from Raga. That's a beauty of a setup. Yeah, that's a perfectly placed and timed pop flash. GXX was fully blinded. Dacă vreți să participați. Mai aveți 2 ore 44, o pereche de bonus de $77. Mamă, ia-l tău, Sinopsi, Raga, ia-l tău. And this may play up against him. Raga, though, wide swung by Synopsy, who evens the odds. AG's tossed in, does a little bit of damage, but nothing too significant. And with Guild Eagles as well, getting that opening pick through on mid and seeing no secondary unit, they can force back that player into elevators and bolster up the A defenses. Da, e bun smoke-ul ăla. However, it seems like we're going to have a B hit on the Au dat și Nexus cu Big mereu. S-a băgat sau niște runde pe acolo, smoke-ul la Teamfo, ăștia stack-uri în B. E bine acum că se duc la B. Mai doar bine are un molotov, dar... Flashes over the top. Synopsy is the point man for first contact. Bun. Pe middle știe bine pe ăla, îl ține și acum un pic, da. Bun. That was through a smoke and the wall. We're very curious to see that from his perspective. Maybe just a timing. Check him PC. Like, listen, it's a 4v3. We know there's probably someone around CT side. May as well just take the shot and see what happens. Either way, BTN is on the prowl. He's on the hunt. He knows. Money in a bit of an awkward spot. Poor guy, electronic. These two guns, if they get saved, and when Flatro is going to make sure that Sound doesn't see any further action in this round, at least. But it will play into a 4-4 scoreline, and BTN may get one Flatro yet. Goes back into the CT spawn side. He's heard the footsteps. Ursin bested. Cesenari's going to hold on to his M4, and he was looking for the ult, and he's found it. Da, e un 1 acolo. To say, listen, guys, I actually got this, you know. Boy, oh boy. Yeah, you could see the way he was kind of like thinking. M-a pierdut Miraj Nexus, pe ea a fost startul ăsta, până și ea joacă bine pe ea. Ce-a tras Synopsy lui Raga. One blast kind of playing into his favor. Clears the angle, finds it. That's the shot. Oh, mate, pixel sniffing. That's a hell of a cut angle.
That's a beautiful shot, but I don't know why it's registered as through the smoke. It didn't look like there's any smoke on his screen unless the HE kind of like dusted off the side of it first. Pauză. Bă, am vedere că e o pauză. Am un Nexus aici, dacă iau runda asta îi bagă Nico. E super importantă runda din ce înțeleg eu, nu? Cosine? Deci, nevoie de spam, nu? Galeriei, nu? Corect. Spam-ul, băi. Și încă o dată cântecul de leagăn al acestei echipe. Cine nu e Nexusist înseamnă că e Bună, s-a pus pe omul direct, vedeți? Incredibil. I-a scăpat cam mult din cuvânt. Data trecută s-a oprit mai devreme. Da, îi se prinde pe prețul românul, dar românul nu se aude. Mai bine mâncați. Vă dați seama că românul nu se mai aude de Mi-a pornit arma de incendiu în casă, cred că m-am dus. Haide mă, Sound. Bravo, bine mă, Sound. Da, mă, sunet. Ce e, Liviu, tu ai făcut execuție în casă? You're being that aggressive with an AWP on side and you have nobody on ramp to help you out. Hai, There was no way that anyone could help you. Loads of damage to one flank. Mid control as well, which puts a lot more pressure on Rigon. He's stuck on the side by himself in the smoke with the M4 down and a dead man. Haide, bă! It's a bit of a head-scratching moment there. I don't quite understand what the idea was. Dar cum a ajuns Guț aici? Nu știu, dar cum îl ține pe ăsta? Dar cum nu-i auzit scopul? Nu înțeleg nimic din runda asta. Uite-mă, s-a dus dincolo, N-am înțeles nimic din runda asta. Nici noi, nici ei, nici Nexus. Mai ales tu, Eagles. Nu, vă zic că n-a înțeles nicio echipă nimic din runda asta, da. Mai important că a rămas cântecelul și spam. A reacționat bine aici. Uite-l pe ăsta, și că e jucător de biliard. Ce te ștergi, bă, pe mână, băi? Alunecă tacul, nu? Ai. At that point, even on the smoke struggle between both sides, just spamming in, you're thinking maybe there's an opportunity for two. Raganelli. Back as well, so they even clean house, hunting out a lot of the CTs before the Hai, end of that copil mic, round. ia uzi mă, iar intră aia la B. Parchează autobuzul la tine în casă, ce se întâmplă, doamne? E sunetul ăla de dă spatele troleu. Zice și mie codul la bombă, tu dezamorțezi. Hai că l-am pe mână. 7, 3, 5, 5, 6, 0, 8. Acum scriu. Mă ții? Dau flash! Zi sincer dacă e o problemă sau nu, că nu știm, nu știm. Tu râzi, dar dacă ai aprins țigara, ai sărit în aia. Nu râzi, dar pompierii care să vină în 5 minute la ușă o să râdă. Ai use. Mi-am făcut 2 de-alea, monstru de-alea și... De ore greșit. Lui Strike, ca să-i scoți tot. A citit Nexus greșit. Nu se bagă la rândul ăsta de a save. E bun, e bun, e bun. Bani sunt, bani este. Ăla salvează arma și cea doi cu SP-urile se bagă, poate. Au păcălit. Unu. Și al doilea. Bravo, mă, bravo, copii, bravo. Hai, 6-4, let's go. Trebuie să se încarce un pic la acest Da. Acum să umflă, fii atent. 6-4 though, and now Nexus starting to make a little bit of a move towards opening up a pretty significant lead. Yeah, one of the added blessings. Păi, Andrule, vezi că noi într-o oră jumate trebuie să... Na! Da, știu. Vertigo, although it's bigger, in the grand scheme of things, it's still relatively small. Valve obviously favoring to not make them too big because of the Ce mă, am flatro, Calderon. Where they are. A lot of verticality to factor in. So you can get those saves away. It's a little bit easier. On Nuke. Hai, o 4 și pistoalele, băi. Da, da. Yeah, you are gone. Băgătorii. I died in secret the other night on full HP. Dar e full confidence B, mă crezi? Stai planul, mă. Să facă fake luna și să se bage la B, nu vezi că ține ăștia B-ul. Așteaptă să se bage ăsta peste, dar acum dacă îi trag lui ăsta o să dea direct graș, cred. Da, că unul s-a retras în site. Trigon. Da, dar nu se mai bage acum. Nu cred. Especially this early on, you've lost Synopsy. He's playing well. He's actually a top fragger in this map so far. Utility count is already low. This isn't going to make things any easier. Rigon keeping that smoke into position. A plecat bait-ul. Da, nu știu dacă, cred că și-a dat seama că nu e acolo, că nu l-au atins cu nade-ul. Nice! Dă-te un pic în spate, băi, fratelor. Rigoane!
L-a auzit Guț. Are Juan flatul ăsta un nit pentru bombă. Mamă, și fix Raga plantează, bă, nu pot să cred. Raga care e low. Un fake micuț. Da. A, e heul ăla în pantă, stai mai. Mamă, heul ăsta e nesimțit rău de tot. A, avem mai multe acolo. Bravo. Ce mă mai băgați-vă și voi prin smoke-uri, jigurilor. Băi, Tibi, mă, Tibi, te rog eu frumos. N-aud. And Zello boosts up, looks for the flick, good for one, but they outnumber you and they play for the trade. Ce bulan, bă. Perfect. Le-am dat heuri în pantă. Avem grenade, avem grenade. Sticker cu avatar cu balcampeas. Rezumat pe scurt Costin, am ajuns acum să l-am mâncat. A fost derby pe Miraj? Da, a fost un destul aici se joacă. Au pierdut next o rundă mai proastă pe Miraj la 10-8 când pentru ei cum ar veni. Se făcea 11-8 și aveau ăștia Eco, cred, se făcea 12-8 runda aia. Alex, le-a zis sau ne mă fac. Dă-i apasă. faci, nu? Dealing damage, GX though, he's found his window of opportunity. Got to get the quick reload in, backs off. Still dropping bombs on him. It's the HE starts to strip a little bit of skin from both. Backstab from one flat throw. He can be the butcher knife to deny it right here, right now. As the Howl unleashes a barrage of bullets. Oh, only two. Ersin with a clap back. Here in his place. Asta e stilul lor, ești nebun să bag în continuu. Maybe peek from sandbags, maybe peek from ramp. It doesn't matter. There's Guild Eagles 6-4 behind. Get the last 2 rounds. Hai că nu e chiar rău 6-6. Trebuie să fie rău. And we know that their team is formidable. So, un om 4 de mai frumos. Bă, aici asta n-a fost neapărat de soartă, sincer. E vorba, aici a fost și de coordonare un pic, că uite, dacă P, de exemplu, dă pe așa, ținea de la început înainte să se arate sound, ținea poate push-ul ăsta sau așa, i-au surprins aici, adică s-a băgat la aia, nu l-au prins pregătit, după care au dat smoke-uri, au făcut play-ul la bun pe care l-a făcut și sound fix, nu mai cu Big, la fel, același play. Se bagă unul acolo, nu te aștept să mai bage încă unul, îți dai seama că i-au surprins total, da. Și Nexus a văzut când au entry-ul și gentai o rotație sau așa, după îi prind pe ăștia, pică ca la domino, bam, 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 pică pe rând. Când ai avantajul, da, e destul de ușor să nu, dacă faci un frag potrivit. Pistoale, very, very important. Spam. Haide. Doar stema superioară pe chat. De ce zic, Sahen, că e mare diferență între echipe la Psic? Că nu se tiltează, se timorează. Ți-a părut că Sound a jucat timorar runda trecută când s-a dus și a rupt gura lui ăla direct? Nu, bro, diferența este strict de experiență, atât. Asta e diferența în momentul de față între echipele astea. De experiență și chemistry mai mare pentru Guild Eagles, că na, au 2 ani împreună și au fost pe la vreo 3 major-uri. Asta e diferența, nu de psihic sau ceva. Mie nu mi se par că joacă prost. Dacă joacă cu emoții, nu se bătă la 3 runde ăștia. Bine, au avut emoții cu astrale. Ok. Uite ce emoții are. Da, au emoții, gen, dau cu ei. Pana mea, o dau, gen, aia îi bate ăștia unor că se coordonează mai bine sau îi citesc mai bine. Da, au și experiență mai mare. Totuși nu ajungi fiind fraier la 3 major-uri. Din nou, ultimele 3 major-uri, adică nu așa în general. Dacă ești fraier, n-ai cum să ajungi acolo. I-au bătut pe FaZe, au bătut la multe echipe, deci știu și ei chestii. Ce se perigon asta, ce faci? Eu ce singur la un fake. Am 2 fake. La un fuck it. Buțane. Zello getting antsy, wants to find Raga with the P2K, makes money on the headshot. Rigon taken down, and we're back to the last duo at the A site trying to finish what they started. Nu moare, ce e șeful. Kill him there. Nu ți mă? No, mă, bă. Nu mă, Iersin. That one flat throw given no favors from his teammates. He's just gonna have to do it all alone. Bravo, bă, Iersin! Nice! Emoții! Trebuie să ai Iersin să omoare unul cu granada cam la fantasy. Bă, bă, Vică, salut de ce joacă Pop de Castle la echipa adversă? A întors armele. O mică întrebare pentru chat. Dacă ați avut emoții de la 1 la 10 să tastați pe chat, eu o să tastez 2. Am dat niște cola pe tastatura de eu o să tastez 2. Dar ce-i tragi, Guță?
we were both looking at each other like, hold up, what's that? Because the peak sound, he tries to go back to the site and his teammates blocking him the whole way. Bă, oricum știi cum am văzut că e trage și ăsta. Mai ales că știa că e low, adică... Bravo, Nuță. Haide, Nuță, dă-le gol, dă-le gol. Importantă rol runda asta aici. Ai grijă, Ersi, ai de grijă. Ce faceți, știți? Cu ce emoția ăștia ți-o dea cu ei? Aștept la bustul ăsta acolo, hai mă, la. Ersin, chirică. Haide mă. Bun. Combinatul lui Jaxi. Bună, da. 5 în viață runda asta? 5 în viață runda asta? 5 în viață, hai. Ce mă că ăsta caul? Haide bă, că e bine, 8-6 și fule cu adversarii. Ăsta caul, nu? M-a prins de gluma lui românul. Ce? Ia vedeți cine a dat follow, fiți atenți, Mr. Gausa, frumos frate. Straight from Argentina, Mr. Gausa, mersi de follow. Rules, mersi de follow. Se vede ancient-ul de aici. Mersi fost pentru 5.090 de like-uri scurte. Uite și cotele mare atenție, asta e cred că e pentru hartă, nu? Pentru harta asta, da. Haide mă. Cred, nu știu de fapt. Runda asta 5 în viață, suntem tot tanci. Da. Au dat moli rampă? Au dat hei rampă? De unde au ăștia de căra, mă? Ai tras tu cu Deagle-ul. Nu știu ce să zic dacă e chiar așa. Bine a trade. Mă, sound cu emoțiile. Ei stau bine aici, se bat la distanță, uite, se bat bine aici. Mi se pare puțin timorat sound. Sound e topor. Tot rămărul ăsta a fost topor. A plecat la... La mine merge bine. Băi, că așa o să normal de aia. Bravo, băi, hai, și viața, excelent. Hai, economie. Repede, uretara live, repede. Nu are treabă, mă. Lasă-mă că o să-și revină singur. În 2 Ei după Gabriel. O să revine. Da, bă, și ia uite, bă, cum merge acum, bă. O să revine. E jnur, ia uite. Șnură? Ok. Haide, băi. Not just the one AK this time. There's 5 in play. They're all armed. Utility, armor, and AKs in their palms. Round 16 going live. Ursa looking to control with Ragga the bottom set of stairs. No early Molotov, a smoke and a nade following it up, so you can play on either edge. Hai că n-au idei, băi. Râs, Juan, dar nu e râsul tău. Juan Martin del Potro, fost tenisman. De ce îi spuneți Nuță? Pentru că așa au spus și de la Observator în știrea despre 5 gamer, 5 jucători pe calculator. 5 gameri? Ah, l-a văzut, bă. I-au spus Nuță. O dați smoke mid, băi. Ce smoke știe ăștia, bă? You kind of had all the moving pieces going your way. I mean, you still found the entry to B, so it's not the end of the round, but it does make it a bit more uncomfortable. GX plays off it though, and they reface this acolo. Oh, okay. The shooting gallery going very well for Guild. Bravo. Zello, his pathway is blocked by flames. Ăla a greșit smoke-ul, nu? One versus three is being pushed towards CT. Rips the head off. Nuții back into the round now. O știți pe aia cu Nuții? E bine că could make this really quite rough. He's pushing up, pre-firing on the angles. Da, îl vedeam deja cu lift. Da, pe mine? Cu tine? He's got a defuse kit in the back pocket. Bit by bit, starts to get closer towards the site. Synopsy reveals himself and shows where one of the two teams are. If he could win this, it would do numbers for them instead. Guild Eagles, with a topsy-turvy round, close it out at Zici că sunt la RMR? Haide, mă, presioni, uite ce transpirați, băi. Vă dați viața! Lol, ăștia ați văzut ce sponsorau ăștia? Subway. Frumos. Frumos. Haide. Dacă ei au mai omorât acum, mai e bine. Au NEXUS bani cum o să am eu după ce iau 1500 pe lanțul lui Rigon. Bravo, băi, Alex! 1500 rapide asta. Nu trageți prins, mă, băi. Atenție. Și s-a spart bine, nu s-a spart bine. Oricum, cred că îl proteja
The double break on the ramp smoke. Nu te bași cu Ale. Dar cine îi face 3 lui Sandro? Încearcă Gut să se facă 3. O să mai vină unul, cred că, în variantă. Bravo. Are nevoie de 3. Bun. A făcut 3, du. I-a scăpat. Îl ține acolo. E bine, e bine, e bine. Nu scapă Gut de aici. Ești și paraga. Da. Ala că aici, dacă trăgea un pic mai devreme și l-omora, dacă se băga la un pic mai devreme, l-omora. Molotov, grenadă, molotov. A greșit și ne-ai de aici. Aici nu se țin heurile la planta acolo, la hau. Au, Molly. Era bun ne-i ăsta la plant, sincer. Și cu molotov. Cine erau aia care au luat 2 nade-uri atunci? De ce să se aim for Eternal Fire și mai era un conier, nu mai știu cine. De la Spirit cred că a dat cineva. Hai, Kiri. Da, la meci am zis bravo, voi. Nu mai întorc, că doar Arle fake, da? Nu se And now the rotation is through. They're running across. Rigon has full access to this bomb site, but they haven't dealt with Ursin. And if he can get the timing peak on the bomb carrier and spill this one down, however, Haide, raga, de monster. 7 seconds left. The plan starts to come in. Rigon's gonna need tons of it. And the first spray is good, but Ursin returns fire. Hai cum n-ate! In the process, Rigon and Synopsy both find themselves low, but they're still connecting shots. They're still delivering. BTN in the middle, tagged down. Once again, the man they needed to deliver, and he delivers first class. Scuze. Lași eu asta aici. N-ai nimic. Haide, mă. Hai, mă, că nu-i nimic, mă. The devil in the details on that one. The Molotov over the top and instant smoke. Stop that from ruining their day. Flashbang in. Ursin's Dacă n-avea la position. smoke acum. When he finds that first frag, Ce bine arată Devil Walk. Și că e pe metamfetamin. So close towards a round. But for Guild, they're starting to tick all the boxes. They're starting to get themselves back alive on Vertigo now on their team side. Finding entries but playing smart, playing for the long con in these rounds. Timeout called in for Ce-a luat un bun ăla acolo pe cutie, cine era greu să-i... FIFA avea 70 de unghiuri jos, nu te aștept să-i facă pic. Era și în picioare cumva, adică să nu-i trag în cap pe cutie acolo. I-a tras două glanțe, dar... Ăla era, îl vedea ca lumea. Nu știu dacă avea shadow advantage, ce n-avea, da. Uite pe ăsta ce face pe cutie. Ia vezi că au cumpărat pe aici, ești nebun. Mamă, dacă iau runda asta, i-au bătut, ești nebun. They lose this and Guild Eagles could even take the lead. showing his head but peeling back the first. Bravo, Kiri. Da, da. Baftă la B aici, dragă. Dar și că doar Bă, dar știi ce e nasol? L-a văzut pe ăsta. Da, s-a băgat pe ăla. Uite ce reacție, auzi ce ăștia la B. Nu a văzut, mă? Ba da. Da, da, da. Nu, ce mai a tras în cap. Bravo. Mă, raga, mă. Mi-a rugat foarte. Bă, dar E bine, Sound. Ascunde-te, Sound. Bravo, Sound! Sound. He finds Rigon stepping into his crosshairs. Hai că i-auzi și pe ăștia. They're all over the place. They're out on B, now they're back towards ramp. Ce le faci, Sound? Ce le faci în tine? Haide, băi! Haide! Very important round! Contra generației noastre! se vede. Almost of where they're going to go. Haide, mă! Going for those quick reads of Hai, mă, că n-au when pic de you're running into bani. a stack or you're running into a player or something like that. But at some stage you have to be united. Timorat Rigon Sound, goes aș off spune. alone, he gets picked off on elevators. Then you got players over on B like one Fractro. He gets picked off by himself. You're just giving yourself across the nexus here and you're not allowing Uite ce yourself bani to au really acum, burrow forțează into să pierd pe timpul ăla. Hai focus, că aveți utilități și băgați apa la mucă, au două smoke-uri runda asta și niște heuri, nu știu ce fac heurile astea. Da, le-au dat ramp. Nu e nimeni acolo. Bun, haroși. Mamă, dacă le băgau nade aici... Mai au două smoke-uri, atât. Dacă retake oare? Mamă, Guț are heurile alea. Da? Are lansatorul de rachete. Aici n-au decât stânga-dreapta să facă atât. Ce are două heuri aici? Da, da, da. Pentru rampă. Da, le ține pregătit în caz de... Au dat javrele în spate, băi. Hai, bă, nu intrați aici, vă e frică? Intră, intră. Păi anunță B. Au plecat gradele când anunță B.
No tickles though from the molly, so no sound cues. Ce încrederea unei sincă lasă singur acum, incredibil. To be fair to Guild Eagles, though, they have tried multiple areas of the map. They've tried B hits, mid hits, A hits. So it's not as if NEXUS can have a complete 100% read of what's going on right now. Bun flash-ul, bun flash-ul! But now it's going to give it away. Bun. La revedere, Sinopsi. A scăpat și ăla. A murit Xelo, bă. Bravo, la fel la sound la joacă. Bravo, hai că mai e doar ăsta în variantă, știe sound aici, l-a izolat. Mamă, ce bine te miști ca sound. Bravo, bă, sound, ce bine te miști! A venit și Cosmin. Terminați-vă cu prostiile, băi. Hai să-i tragem un glonț în piept, are 3 de viață. Nu cred că are timp să vadă ca B. No. Da bomba din față. Împreună, băi. Bravo, Eci, let's go! Haide, mă! O să tastez din nou nivelul meu de emoții la această rundă. 7. 3. Foarte puține emoții, mici. Am pus 3. Foarte bravo, bă, dar ce bine joacă sound, jur. Ce bine că l-ai lăsat să plece. Doamne, mulțumim, Nexus. Novak Mario, generația tânără BTN și gimnaziala, let's go! Haide, băi! Haide, mă! Ați văzut un băiat pe chat, mai să știa că ați observat că erați focusați cu runda. Băiat VD a scris Senerii acest Liviu Vulpescu al kosovarilor. Bravo, băi, frate, băi! VD! Haide, băi! E hartă bună, au tot și Erține aici, 17 cu 11. Hai, Erține, hai, bucată-și că te-am acolo la... Vorbește cu Anglia că uite terenul pe Ancient, băi, că mergem băi, jucăm bătura. Hai ca o eco curat runda asta, focus 12-8 și o închideți voi cumva românește. Hai! Mamă, 4-0 ca noi cu Vitality, ă? Hai, Dorinele! Cel mai selecționat jucător din istoria României, Dorinel Munteanu. Hai! Mamă, forțat, n-au forțat, au luat așa un half, cum ar veni. Hai mă, 5 în viață. Au început cu alea, dar acum s-au dus în partea cealaltă, hă? O forța, mă? Da, au niște armuri așa, da. JX n-are. Dar sunt doi acolo și n-au ce să-i fac. Are poziție bună Versine aici. N-au molotov să-l scoată de acolo, deci e bine. Au doar 2 flash-uri. Bravo, băi! Bravo, băi! Bravo, băi! Haide, încă una și jucăm pe Ancient, e la noi acasă pe Ancient! Ancientul începe cu tine! Bună! Haide, băi! Haide! Ce ai nervi? Ai nervi? Mamă, ce m-aș bucura să-i bată pe ăștia, pe bune ăstea, special dintre toți. Păi ăștia m-aș bucura, ce vreau să se bat. Să-i o gură de aer, înainte de Ancient, să-i o gură de aer, că nu ești tu când ți-e foame. Nu ești tu când ți-e foame. Bă, ascultați-mă un pic. Aveam televizorul deschis în cameră, pe stream-ul lui Jaxy, și dat volum. Și mă uitam acolo la monitor și aud în cameră. Așa, bă, coaie, ce se întâmplă? Cred că e pauză, ăsta ceva? Nu, hai cu spamul, băi! Hai, spamul, spamul, băi! Spamul VB. Haide, bă, sau ce ne faci? Atenție, la timing-ul ăsta, atenție. L-au omorât și prin timpul ăsta, haide, bă, încă două. Hai că pică de buzele, ne vedem pe Ancient, băieți, ne vedem pe Ancient. Emoționați, mă, emoționați. Ne face să bem. Să sărbătorim cu pâine și vin. Pâinea ce-o trăim. Și am acesta cap. Haide, băi, că e Ancient-ul, let's go! Grande victoria! Grande victoria! Hai că pe Ancient îi dau mesaj lui B, bă, ăștia se bag grași în continuu din varianta de acolo. Sper că sunt pregătiți. Ne mâncă, e mui. Se refera la jucătorii care joacă celebrul joc vechi, Mu. Știți? Știți Mu cum era Mu online? Mu online. Sau care sunt fanii Manchester United. Mu. Da? Mu. Mamă, incredibil, ești de bun. Ce victorie faceți voi, Nexus? Cei doi jucători. Ce victorie faceți voi, Nexus, băi? Ce victorie mare, băi. Hai să verificăm puțin fantasy-ul, nu? Mamă, uite-l pe sound, dar 1.60 pe ăștia i-a luat în spate, ești nebun.
CRC în 1.24, aia asta zic. Bă, mulți poate nu suportați pe Jaxy, cred că, na, mă rog. Dar măcar pentru băieții ăștia să facă live-ul ăsta 1000 de like-uri, da, așa ar fi. Nu pentru Jaxy, pentru Nexus, bă, frate. Bună victoria asta, ești nebun. Hai că pe Ancient, pana mea, știu și este pe Ancient, nici ăștia nu sunt focul de pe lume. Au jucat bine cum auzi. E drept, dar nu contează că nu se au bătut în Siliu, adică ia uite, au bătut Pera, bine, 700 de overtime-uri. I-au mai bătut Pera odată, uite, Aurora Boleară. Adică nu sunt, na, uite, au bătut Big Nex, au bătut pe Big, deci la o logică simplă, românească, na. Da, hai la ce nu. Ce le-a tras sound aici? Da, a tras frumos. Române? Mamă, dar e supărat rău electronic, ia uitați. Mamă, 0.6 Flamesy. Sitting pretty, Anubis, CT side. ZywYY has not had a single Urmează Ancient chat. success. You and Duncan should get a room. Listen, I'm just saying, he's had a bad time. He isn't having a good time, is he? Da, nu uitați că aveți giveaway zilnic cu o pereche de mănuși de $76, un giveaway privat doar pentru persoane de pe live. Mai aveți 2 ore, cred că mă înscrieți la el, cam așa. 2 ore și un pic. Ăștia că nu prin major îi angajează la Subway. Vezi că e marfă să ai sandwich Subway aici, chiar aș băga un Subway acolo. În caz că se uite cineva de la Subway. Prior. He won it back in 2017. Like dacă și te-ai mâncat un Subway vreodată. With Zeus and Mo and Dozier. That lot. Boom. On the orb seals the fate of Flames. Săracul Flames. Staying close to his smoke is Axile. I wonder if there's an aggressive maneuver because you can see that Electronic is coming in support of him. Boom is trying to cross on A. Ce creier a avut ăsta să-și numească cuțitul? Sau nu și-a numit el cuțitul Zinedine Zivu? Că eu știu că e al lui Dong, dar gen e de la el, primit? E mim de mult ăla. Ah, ok. Cine a făcut-o chiar creier să mor? Zinedine Zivu? Da, e veche, da. Bună. E că a apărut de atunci de când era poză cu el acolo la undeva prin Paris. Era un banner cu el. 15 seconds, but that won't be a problem. 40 to be about to be thrust under the clock. 3 on 3. Plant for main. Aș ca Nexus, da, e 1-1, urmează Ancient. Da, ne uităm aici un pic, că e pauză 10 minute acolo și ne uităm aici. De 2-0 ăsta. E de meci de 3-0 de calificare. Cine bate aici are stickere. Ca idee, meciul ăsta valorează cam 500.000 de euro. Așa. Nu prea e presiune așa, da. Nu prea e presiune, că cum ar veni cine bate aici are stickere asigurate, harta asta de fapt. Cine bate aici are stickere asigurate și na, având în vedere că veniturile de sticker au fost minim 200.000 anul trecut, la o logică simplă o să fie măcar 100.000 anul ăsta, nu? Adică e fiind primul major sub 100.000, nu cred. Și practic cine câștigă partea asta și-a asigurat stickere și poate chiar Legend Stage, adică na, ca un ranking bun, cred. Pe toate meciurile de astăzi, da, păi ne mai uităm la Ancient, la Nexus și după care o să ne uităm la Spirit cu Mouse, care Spirit cu Mouse sunt pe stream-ul A, cred. Și joacă după băieții ăștia, deci o să fie partea asta care se va termina și o să pun rezultatul pe ecran. Ne uităm la Nexus, ne termină Nexus cu Guild Eagle Ancient-ul că e 1-1 la hărți și ne mutăm direct la Spirit cu Mouse. Și dacă vreți ne uităm și la Pera cu Prizi, dar cred că o se bată destul de rău Prizi aia. Așa ar trebui. Sau nu știu, s-au jucat bine, mă, ce? O să ne uităm la, uite, să ne uităm, dacă vreți după Ancient ne uităm la status, să vedem ce au jucat concursul ăsta. Exile looking a bit more of a forward position. Hobbit happy to continue to hold on to Dark. Apex audible. ZywYY feeling himself, but Hobbit's been so consistently holding on to this territory. His nade timing, this is what ZywYY needed. He's found Hobbit. E greu mă un con acolo, nu știu dacă e greu un con acolo să mor, îmi pare grea pe ce. Sunt un pic așa timingurile, sunt în defavoarea la CT mult. Da. Dacă vrei să-i dai molul după smoke, riști să fie ăla în smoke să facă fade, te omoară. Da. Da, a slăbit Zivuna, chiar a slăbit. Doar Zonic ăla n-a reușit. Dacă câștigăm aici și cu GamerLegion? Și că da, dacă bat, cam mai ar fi singurul outcome.
They'll be there to support Perfecto and Electronic here. And Perfecto, he's exposed after that fade, but still can stand and deliver before so. Still gets spammed down. Spink's good for it. Good molly and goodbye. Cloud9's defense. Gone. So we're running through his teammates' flames there. You can see just how eager he is to finish this one off. All that temple space. Dacă bate Cloud9, joacă cu OG dacă bate Cloud9. Ați auzit? Dacă bat OG? Dacă bate Cloud9 pe Vitality, joacă cu OG. Ah, ok. Bă, nu are nicio postare. Nu mă, ce ai? A postat de City, de Club, Arsenal, Liverpool. Instagram, bait. I need one more of those to completely break the bank balance. Axel can drop. Nexus, la Nexus e pauză, abia s-a terminat harta trecută, de-aia nu dau la ei pe meci. Că momentan e pauză, sunt reclame acolo pe stream și ne uităm aici să vedem ce se mai întâmplă aici, că ăsta e meci de calificare. Când începe, ne mutăm direct acolo, nu contează, nu stăm să termine meciul ăsta. Ne mutăm direct acolo, dar na. Rufus donează 2 euro, vorbiți frumos că mă uit cu mama. Regele Rufus. And as you were highlighting, it's about whether or not Cloud9 are going to be able to put up a fight in these remaining rounds. Finances will dictate some of that. How much did he have in total? Dacă știi Nexus ce se întâmplă, fac 1-2 și după mai joacă un best of 3 mâine. Și dacă bat best of 3 la de mâine, o să facă recordul 2-2 și la 2-2 au o șansă să se califice direct și după care mai au și un last chance. Dar na, în principiu e mai bine să te duci direct, că dacă la chance acolo sunt 6 echipe și o singur slot, deci e foarte greu. Orice posibilitate e OG și GamerLegion, deci orice ar fi Nexus la joacă cu versus un român. A postat Fabrizio contract mână la Mbappé, salariul o să fie ca și la Bellingham și toți ceilalți, dar de sus, dar Mbappé o să ia 50% drepturi de imagine, adică mai mult, că la restul Realul are 100% drepturi. Nu? Așa știu. Cred că da. Păi, drepturile de imagine sunt super importante ca idee, adică contează mult rău de tot. Adică, de exemplu, dacă Mbappé trebuie să facă ceva pentru un sponsor de-al lui Real, drepturile de imagine poate să fie încă o dată cât primește Mbappé să facă chestiile alea, adică e enorm, drepturile de imagine sunt super importante. Mai ales la nivelul ăsta e super important. Play with Perez, you play the Bryce. Am sărat cu Flames. Ce a făcut Dong bătrânul? Au aceeași freză. Tot 50% au și restul? Păi nu, la tricou nu intră drepturile de imagine. Alea sunt income strict al clubului. Drepturile de imagine intră pe parteneriate, pe sponsorizări pe care le face el prin club, cum de-astea, știi? Dar nu, stai că sunt drepturile de imagine ale lui. Nu, orice face Mbappé, dă jumate la club, cam așa vine. Cam așa vine la club. Cam așa vine, da. Ready for this dark cross. It's not a comfortable duel for any of the rifles peak in this one. You better jiggle, you better take that shot. Otherwise, it's booming. Mă enervează cum se vede scopul. Finding another one, 2 frags away from 7 CT rounds. He lets one go. Eu nici n-am realizat ce încheia acum mă uitai. Ladies and gentlemen, prepare yourselves for a Cloud9 lock. Se vede la margine, se vede, da. E fișa, e efectiv fișa la margine. Da, mă, nu, depinde de contract, dar în principiu cred că așa e, adică el e semnat cu clubul și practic orice face trebuie să dea 50% la club, cam așa funcționează. Adică, nu știu, bine. A scris Linkojo pe chat. Regele Linkojo, ești nebun, care a scris aia cu Valeții. Nu cred că are cum să dea el și ăsta. Ba da. Contract separat, dacă tu faci contract ce peste... Păi ești la club, ce treabă are? E ca clubul funcționează ca agenția la influencer. Dacă tu semnezi contractul separat de imagine și nu reprezintă Dar nu e nici contract separat de imagine, că e vorba de contractul de club. Ronaldo cu Clerasil, de exemplu. Păi Ronaldo avea 70-30. Tu dacă semnezi cu o agenție care să le reprezinte, dai și acolo comisiuni. Păi da, dar cred că se referă la ce produce el pentru club, adică cine asta din ce vinde ca și tricouri. Nu, mă, nu. Nu cred. Bă, clubul ia tot income-ul de pe tricouri, nu e gen... E imaginea lui. Păi da, el ca jucător la club.
Păi dacă e tricoul realului undeva, dar dacă este el fără să aibă tricoul realului, nu are cum să fie. Imaginea lui personală, Instagramul lui, să follow-uri. Da, imaginea aia vine și de pe urma faptului că el este jucător la Real. Asta încerc să vă explic. Păi și invers, dar nu e niciun jucător mai mare decât un club, nu? Nu știu ce să zic. Dacă ne uităm la câți followeri are Ronaldo, bate ca toate cluburile, nu? Bate în timp, nu cred că de la început, când a venit. Cred că le-și adunăm ca să poate să-i bată. Când a semnat Jordan, de exemplu, cu Nike, Jordan avea 5% din toate vânzările pe care le făcea Nike cu numele lui Peste. La mă, lasă asta ce vorbim, noi vorbim de altceva. E aceeași chestie, cum adică? Cum adică e aceeași chestie? Păi logic, Nike producea orice și pentru faptul că îi punea Jordan pe Adidas și spunea și la da, ăla e un... Nike nu este echipă de fotbal, Vlăduț. Noi vorbim strict de contractul dintre Real Madrid și probabil Mbappé. Începe Nexus? Păi nu dă bani de la el, dă din ce încasează. Nu de la el, practic din ce încasează dă jumate la club. Sau ceva, nu știu. Deși pare cam așa. Nu te contrazic, dar nu cred. Nu zic că e 100% așa, nu zic că e 100% așa. Mi se pare ilogica dacă eu semnez un contract, de exemplu, cu... Știi de ce nu e valid ce ziceți voi? Că Mbappé în punctul ăsta, dacă nu mai joacă fotbalul un an de zile și nu mai așa, e irelevant, înțelegi? El e relevant atât timp cât e jucător de fotbal și aparține de clubul respectiv, pentru că clubul respectiv e bun. Adică valoarea ți-o dă clubul cum ar veni, ok? E și tu bun ca jucător, cum e cazul lui, dar la asta mă refer, cred că el de-aia se luptă pentru 100% drepturi din imagine, ca să-și păstreze gen tot ce are el pentru el cum ar veni. Nu cred că el la PSG primește din ce vinde el. Eu nu cunosc, nu cred că e așa funcționează, că așa am aflat și noi de la jucătorii de Liga 1, nu? Dacă vând tricouri că iau ei comision, nu? Dar nu cred că se întâmplă asta. Clubul, alea veniturile clubului, tricouri, bilete, nu știu ce, la, nu? Păi, dar și la tricouri, clubul ia doar 15% din vânzări, restul ia Nike sau ce au ei Jordan. Zic, eu nu cred că ia din tricouri sau ce, eu cred că dacă la Mbappé mă duc eu și zic, bă, vreau să spui Jaxi pe tricou și dau 1000 de euro, cred că 500 pleacă la Real. N-are cum. Așa, nu zic că e așa, dar așa, nu știu. Da. Uite, Gabi l-a sunat acum pe Mbappé și a zis că e 50-50, nu mai încăscă categoria aici. Scuze, frate, dacă nu știam că câtăm Chilian. Nu, dreptul de imagine sunt foarte importante. Florin, Chilian. Poate să semne cât tot Pilo, nu știu. Adică dau un exemplu, Real face, Ronaldo face o postare la Gilet, primește, nu știu, 2-3 milioane, cât zic că e, 1 milion de euro pe postarea la Gilet și drepturile de imagine poate să însemne mult mai mult de atât. Dacă e, depinde pe ce perioadă, dacă e de la Gilet vor să dau un exemplu, să țină un an undeva, drepturile de imagine sunt insane de mari. Uite, mă, dar exact ce am zis noi și exact ce am zis eu și Vlăduț. Dacă Nike vrea acum să semneze cu Mbappé, Mbappé o să apară pe reclame și în billboard-uri el cu fața, nu cu tricoul Real pe el. Nu are nicio legătură că e jucătorul la Real Madrid. Bă, da, mă, contează și asta. Contează și asta, dar realizați că voi ziceți că n-are nicio șansă să fie ca mine și eu zic că poate să fie și ca mine și ca voi. Spre ce e vorba, frate? Ia să că nu cred că poate fi așa. Deci nu, ai zis că nu ai nicio șansă. Absurd, ca din orice bani fac eu să dau 50 la club doar că așa funcționează când e semnat la o agenție, așa funcționează. În România, dacă e semnat, dau un exemplu, la Global, asta se întâmplă. Sau așa se întâmplă, 50-50 din orice. Aia pentru că dealurile prin Global. Și se ocupă despre asta ceva, dacă eu îmi fac... Da, mă, dar tu ești fotbalist la club, mă. Uite, de exemplu, nu poate să apară peste tot. Păi nu, că nu poate să apară oriunde unde are conflict de interese sponsorii clubului cu sponsorii lui. La fel cum nici ăsta, Neymar, când a semnat cu Puma, știi că a dat afară din partea altă. Când juca la... Nu e vorba de conflict. Îmi zici mie Jaxi, te rog? Bă, noi vorbim aici de drepturile de imagine și eu zic că drepturile de imagine înseamnă gen ce vine lui Mbappé, că să dea și la Real Madrid, cum ar veni. El e jucătorul clubului. Ia de la Nike bani, de că îi sponsorizează Nike, îi dă lui Real Madrid bani? Probabil. Nu există ceva. Păi ok, și ce vine prin Real Madrid atunci? Ce vine, da. Ce-și face el treaba lui? Păi da, dar ei au zis că gen el ia și din tricouri, ceea ce nu cred că se întâmplă. E posibil. Păi cum, de ce nu? Ia! Ce jucători ia din tricouri, ești nebun? Ai auzit vreodată pe cineva? Păi el nici până la Michael Jordan n-ai auzit să-ți ia cineva 5% din bănzări. Păi da, mă, dar aici vorbim de altceva, vorbim de Jordan care vinde Nike, Nike e peste tot în lume, nu vorbim de magazinul clubului.
lui. Da, nu e același. Nu e o comparație directă. Trebuie să fi înțeles așa, mă, dacă s-au înțeles. Da, gen, e vorba că ei puteau să facă deal-ul ăsta. Cum a venit atunci Ronaldo la Juventus și era știut, gen, că bă, le-a crescut, dar asta nu e o regulă. Asta nu e o regulă, adică nu e orice jucător vine, are bani din tricouri, cum a fost la Jordan. Era aia altceva, e o firmă de tricouri cu imaginea tricourilor. Da, zic că puteau să facă deal-ul ăsta, nu că e ca acolo. Da, și știți că l-au făcut, eu din ce am mai vorbit așa, eu știu. Și te ești pedofilian, bă, cât... Nu cu chile. Haide băi, Nexus! Hai Nexus! Hai, cu verișoara lui Chile. Hai puțin, băi, frate. Counter patient, hai un CT solid. Hai puțin cu spam-ul, băieți. E important la counter, mă joc numai doar pe pistoale, să știți. Mamă, se așteaptă să vină A, bă. Se așteaptă să vină A, nu? Mamă, e groasă. E groasă că n-au drept să facă retake. We know that Nexus deliver on pistol rounds as well, and it's their CT side in particular where they look deadly. Am pus că Guț o să fie cel mai bun la pistoale, că știu că primește doare, dar e în poziția potrivită acum. Retake toți din lungă. There's potentially a warning of things to come because now all 10 players find themselves in close proximity. No. Mi-a tras orb. Ei, jura că ți-intră toate, băi. Hai, n-are nimic. Dacă luăm pistoalele pe Tero, e bine. Haide mă, Conde, ai bătut aici. Hai. Mamă, ce-au intrat, ce rid. Couldn't have asked for anything better from the full squad. That's what you need. The wake-up call back into the game, and of course the added benefit being you not only get the bomb plant, but you'll instantly have the money to play with. And Rigon, so sick with the rifles, but doing it here with just the Glock 18. Ce foc am de la cea. Again as well on the side of Guild Eagles, they feed off this. But so keep a smile on their face throughout the whole thing. Micuț Zeus. Again as the nades come on in. No real investment into this round other than his use. Has been picked up for Ursin. And he's actually pushing into A main with it, so he's not really going to see any action. Mac 10 gonna rip through one, and there's the Julies as well, so multiple weapons all firing off, all selecting the kill switch. Face eco de polar, bro. That's a 2-0 for Guild Eagles. Question is whether there's going to be any casualties, and again, no. Not a single kill in 2 rounds. Da, să vedem ce încep acum, ce fac la prima rundă de arme, că e important ăștia o să aibă full utilități, Nexus să aibă utilități. Este follow sub Alex, Marc Gabriel. Chat, mai aveți, cred că o oră și un pic din giveaway-ul ăla zilnicul. Dacă vreți să participați, e în descriere. No, not this time, luckily. No shenanigans there. No back from mai aveți o oră și 59 de minute, never mai aveți 2 ore. There is plenty of time. They'll be back for blood. Asta vă pun și meciul. They've got weapons to work with. Those rifles are donned. BTN towards cave, walking up, spamming out the initial warning shots as well. Utility relatively low for that. That could be a bit of an issue. You can't set lane ablaze, can't use the nades to hold them back. Cave. Sau de deep CT. Da, cred. Da, pare nu, e smoke de con aici, pică Cianchi. Aici. Da? Da, cred, nu? Sau? Ba, nu. Ia, că l-a dat în cave. Nu, în cave, a picat în cave, am creat că se ce peste artă și pică acolo. Înăuntru. E de split, gen. Aguță? Un rău acel smoke înăuntru în cave, că nu se extinde în site. But the carnage is still there on the floor to see for everybody, and it's going to favor Guild Eagles tremendously now. Da, se, and e bun, don't Nexus know it. They've already pulled the plug. They want no part of this round. Merci. Bravo, Lan. Plăcere. Give it up. Mersi. Da, acum am bonus 2-9. De sound armă și cumpără mai bine acum, o să aibă utilități, să fie mai bine vai ăsta. Nu prea au cum să fie agro acum, să se bage peste ei, să le dea utilități, dar că nu au cu ce. Just one bomb site on this map at the minute. That's all they care about. La Cloud9 2 vs 5. Mamă, păi stai că e 9-4 și Cloud9 sunt 0, e 4 vitality, a? S-a dat cuțite, nu? Aici, la ultima hartă se dau cuțite de obicei, nu? Da. Au luat Nexus cuțitele și cred că au ales Counter. Sau au luat aia și au ales Terror, nu știu dacă s-a văzut pe undeva.
Verificăm imediat. And whereas Nexus really built off the back of a solid start over on Vertigo, the same Ce înseamnă can be agro? said here. Adică Ancient kicking off on the agresiv. T side. Nebunesc, să fii nebun, să faci chestii nașpa, urâte. Save weapons though do give them something to play with, Jackie. But again, Care primul spirit o să înceapă după ce termină la Clown cu Vitality. It's already a spray down from Senori. Fast flicks. A, n-au forțat, nu, bonus. As he turns his way through mid, the cyclone opens up. A pierdut ambele arme pe mid. Nexus with what remains, it's just a couple of pistols. Bă, ce bine au ieșit ăștia pe mid. Hands of Sound, but he's playing defense towards Red Room. Cave control fought for as well. Molly him off the angle. GX sets himself up for the smackdown, but can't quite deliver on the shot. Hai să unde e Not an puțin. easy shot to land, and he's already got two so Știu că far ce on this smoke half, ăsta. but Da, nu E bun ca să-l țină al altul din colț. any chances that he misses, even if Haideți, they're Sam. small ones. Bravo. Ești ghid, bravo! Ești ghid, copile! Keeping the dream alive in this round. Just that aggression. 3-3, luați-le Să mai bat o dată sau aici. Mamă, dar e singur beat aici. Da, aici, dacă bate B1. Sound's been so sick to watch as well. And Ancient is really his domain. This is a map where he came alive, and he's got an AK in his hand. He's good with a weapon. Ooh, puts bullets down. Bravo, Expected Sam. to rig on as well. Eats a HE, leaving him on 5 hit points, but he is still butchering them. Another follow-up frag. Synopsy trapped at the back of the site. Goes out for the swing. Bă, dar nu vrea, bă, și bărbuțul pe partea noastră, bă. Ce-i, bă? And there we go. That's the screaming we used to see from Guild back at it. Nice try, bă, bravo, bine, oricum. Aveam mono în față, mă, nu putea să-i facă picul ăla side, că n-am văzut. Ce guță? Aveam dreapta. Nu, Sound. Putea să facă pic, dar nu știa că e pe plan. Just out of aggression through mid, 2 kills hit and run. Nu l-a văzut. Îi lau like-ul, bă, ce bine era. Că a ieșit, se vedea pilonul, dar nu-l vedea. A ținut bine acolo, de-aia a tras ăla. Cum s-a bucurat sau a fost supărat? A fost, a zis fac. Hai, spac! It's crazy as well because it's one of those where I think Serge-te cu la veta pe mână. O dreaptă duci, Senerii. Bă, dar clipul ăla de la Buzz Jaxi pe TikTok. Pe cine? Cu tine, Liviu? Nu, nu e Liviu. Zici că ea cadea că zătă sub față. It was tangible, they could have won it. But it's not the end of the world that it slips by because you have weapons to work with now. Zello's on the orb. Chiar așa e, oricum. Hai, mă, o rundă. He's moving through donut. De fapt, vreo două legate între voi. Certainly play with his vision. Meanwhile, Mac 10, comes out ahead against BTN. And Synopsy still has over half his HP, can trade up for the M4, it's putting so much more pressure on Sound. He's caught between so many teams at this point. If he can get 2 kills out of that, it would be a miracle, but it's not going to happen. Zello at least puts one down, runs out of ammunition on both sides of the equation, but Synopsy's still alive, and there's the HE touches down onto Ca să Zello. va Polarul, cumva... The grenades are doing all of the work at the minute. Ursid still remains alive. It's a late frame, but it connects fast flank from one flat trade that it, and they're realizing. Sunt buni ăștia pe Tero, dar pe Counter au fost proști cu mouse. Dar pe Tero au luat multe cu mouse și a fost 9-3 versus mouse. Știu să joace Ancient-ul pe Tero ăștia. Deci uite că e o șansă mai târziu. Trebuie să le ia runde pe Counter aici, să ia pistoale și poate să întoarcă și mouse i-au întors. Dar gen le-au dat 9-3 lui mouse, care joacă acum la 2-0 cu Spirit în următor. Cu donk. Nici nu prea au avut, nu știu, pana mea, au ținut bine ăștia, au luat și prima rundă, le spar din utilități acum, mi se pare, că nu mereu au superioritate pe utilități. It kind of nullifies a lot of what Sound also has. He likes to play aggressive, but I feel like he's also a very intelligent player with his timings and his peaks. You don't give him the opportunity to try and outplay you if you're just running into him round after round. He doesn't have the ability to flank around the side and land those timings if you're just forcing your way in and just spitting bullets in his face. Catching them off guard with a far quicker pace, and I think that's really what they've gone for. They've kind of gone back to basics and understood the game plan, right? Play to our strengths. We're that aggressive team that want to charge it again. Here though, they actually bypass the early mid play, and Zello hits the 1 dig, slaying Synopsy. He could be caught out of position. The flick misses. Now they've got bomb control. Sound Rigon's back. What's going on? Ce se întâmplă tot? Joacă foarte rapid ăștia, Au programarea la 7.
being dropped down has been Am masă la Nuba acum spotted by NEXUS, and intelligent they don't overstay their welcome. They've got the advantage. They know where the bomb is, and now they're playing positions accordingly. Ok. I-a văzut B. He can wrap around the back. Hai, Nuță. Mamă, duceți-vă rampă că moară sigur cu 1. They're putting the pieces together. Zello hasn't given up any more kills. The Spidey senses tingling for Senori, but he's beheaded, and it falls on Juan Flatro. A văzut doar unul, nu știi și pe al doilea? Da, nu știu. N-ai văzut să uitați jumătate. Dar i-a luat sound jumătate. Eventually cleans up on that one. V2 now. Limited utility and very low health. 18 HP Cum te bagi tu bine, Caves? Nu să ciu seara? Nu te băgă. NEXUS, you cannot let him win this round. Oh, BTN is whiffed hard. He's whiffed hard. Negreu, bă! Alea din tastatură, haide băi! Trepurile din degetul mare, haide bă! Haide, joacă, haide, urcați-vă pe ei! Hai băi că sunt pe noi, nu? Te-ai tiltat, hai țunghiile, dă-te în sânge să te bat. Hai, ai noștri. Hai cu 6.000 de like-uri chat, eram cu 7.000. Trebuie să bate recordul azi, avem un best of 3, nu? Mai avem un best of 3, nu? Spirit cu Mouse. 12-5 Cloud9, ok. Vitality Lab joacă la 2-1 mâine. Dacă știați că nu-i vedem pe Vitality, îi vedem mâine, frate, nu-i problemă. Chiar să vină ăștia la B1 mulți, nu? Așa default-ul, da. Bază cu tăi. It should make their lives a bit easier, but this is really awkward. I mean, Rigon's got up, fighting down on middle. Mamă, câte flash-uri au dat, bine exat în spate. Dacă rămânea cu să murea acolo, n-avea cu să-l aștept praga. Dar l-au dat mult damage acum, e bine. Dar ce se joacă aici? Se cară în primele 3 secunde full utilității, zice bun. Este numai de care niciunul aici. Este mai are doar Platro. Păi și la noi mai are... Zello as well. He gets the information, but he's still alive towards Donut. And GX i-a văzut umărul. Ce timing, bă. Poate crede că va pleca și Guță. But Rigon might actually have the backstab. Takes the spray, takes one. Realizes that Zello is still close by. Looks for the stutter step round the corner. Zello hits it. Follow up, frags in. Double. Mai ține, Jake, mai ține acolo. Ce vorbești tu, mă? Sound removed. All falls on the BTN. That's precisely why I was saying that GX is a play you're looking at to have impact. That's going to be like Those 2 kills are huge in this grand scheme of this best of 3. A 3K. That's why I'm saying, Jackie, he's had such a slow series, because we know he's capable of greatness. Băi, frate, băi. You need him. And that's why rounds like ce bine s-a mișcat Guță pe acolo. He delivers when it matters. N-avea unul viață, mă, i-a tras B și l-a lăsat în unul viață. Erau full HP amândoi, dar a tras în primul și l-a lăsat până în unul viață și pe celălalt a făcut rost. 13-5, Cloud9 calificat și Vitality joacă la 2-1 mâine. Cloud9 3-0, nu? Da. Ce-a făcut ăsta cu polarul pe mid aici, băi, frate. Cloud9 3-0, de la Cloud9 la Cloud9, nu? Am nevoie de sniper Cloud9. As his domain, to see the dejection and the elation on the other side of the coin. Ceva presiune pe jos. Stai, mă, jos un pic. Ce n-ai... Aoleo, clăbucetul, băi. Mamă, ai runda asta, bă, că... Mamă, dacă ar lua runda asta să le spargă economia, 6-2, 6-3, se joacă, ești nebun. Asta e importantă rău, să le spargă economia. Deci e importantă, nu? Ați auzit, băi? Hai cu spam-ul, băi, hai spam-ul runda asta, e importantă runda asta aici. Hai cu spam-ul, băi. You want to go for the boost up, give Zello different angle to fight from. This time he doesn't see too much. Exchanging nades as well is really doing a lot of damage. Mamă, se duc ca, bă. Side setup and making it far easier for Kill to convert these kills in the late round. Mamă, și singur rag aici. Bună runda asta aia. Ce bine joacă pe ăștia, bă, să moară Jean. Dă-le smoke rag, dă-le smoke rag. Degeaba, ce, că n-are cum se blocheze acolo. Se bagă ea prin smoke direct. Uite, a pus și la fake acolo. Fac save, rada. E save, da. You have Raga, and he's all alone in the donut as it stands, and Senori's going to go and look for some information. He may very well die to the hands of BTN. Checks his angles, he spotted 2 though. Hai că bate Raga unul acum. Da. Nu mai au smoke-uri, bă.
Mai un smoke să-i dea smoke lui Raga. Looked a bit awkward on the push out, but they do find their way onto the bomb site in the end. It's bought a little bit of time for the rotation back out from C. All coming up killed. Raga. Bună! Știe și pe la main, știe și pe la main. Nu, n-a tras ăla din main. Bravo, ce rundă calculată, gândită și anticipată de noi, cei care ne uităm la meci. Retake profesionist. Iată și plantul ăsta. Mamă, 6 jucăm în N-a fost nimeni să pună presiune pe Raga acolo în Kiev, în Gogoașe. Gogoașe era rundat. Păi n-aveau nimic, nu mai aveau nimic. Suntem la teatru? They're all stuck on the A main side, and it's not even like anyone from A main was watching the back. So it was just easy pickings on the side of NEXUS. It's really weird. That's what I mean. I think, you know, at most, maybe it was a flashbang, but even then you turn. Like, at that point, you're just kind of scared to die. Blocks the whole team, delays them so much more in terms of the post-plants, like you're saying. And that's kind of the bigger picture. Bine, cumva nu ești la calculator. A little detail that might come back to haunt them, but especially here, because now you're in a position where what have you got to work with? UTech-9, he's had some blinding runs. The aggressive position. Up for the follow-up frag, waits for Zello to strike. Bine. Mamă, dar se așteaptă GPRO. De lurc. GX is feeling it, man. Or pistol, AK, doesn't matter, he's getting kills. Au luat nimic. Au luat atacat înapoi. They could even pull the plug and get the hell out of here if they want with this much time left. They still have the bomb. Instead, they decide to just keep pushing forward, as is so often the case with this team. Guild Eagles are unrelenting. They don't want to retreat. Bravo, bă! Bravo! Haide! Important round, 6-3, 6-4, haide, focus! Ce tras lui B ăla, bă! Închide coșine de pe... din OBS, suficient, aia, oglinda aia ce acolo. Și că mă uit în retrovizoare. 10 kills to his name already. He's hitting the shots with the AWP. He's feeling it when it's only a rifle. Haide mă, runda asta. Hai că suntem bine, jur, hai. Joacă bine, te rog. Ăștia a zis Jaxy. Da, le-au dat 9-3 lui Mouse, le-au dat 9-3 lui Mouse. Se pricepe și Jaxy, da? Le-au dat 9-3 lui Mouse. E bine dacă eu acum... Când aveam noi echip. Nu știu ce să zic, române. Uite ce riduri dă, ce tot. Bă, cam dă. Să-l aștept pe business să lase, dar nu se mai lasă niciodată. Păi ce ai sperat să ajungi la rămâră astăzi? Don't lose those players, don't force out the rebuys. Backing off from Cave, Zello. Mamă, nu cred că au luat ținta fix atunci. They never hard committed onto B last time. The AWP is waiting for the peak. It's a bit of a struggle on the spray. And the P250 he's a big part of this team, Vince, and he's dead. Oh, labored spray from BTN. He's going to be able to deny the one. Bravo, Cut! Bravo, Raga! Haide! Zero emoții! Ce face mare când îl uit pe Switch? Când îl uit pe Switch 1? Haide, băi, 6-4! Nou chat-ul? De o să ajungem la 10. Câte emoții ați avut în această rândă? Sper să tasteze acum. Nu știu, 6. Oh, pauză, băieți! Oh, ce s-o... Pauză! Va stea ca maioneza? Wow, bravo, cam mult. Păi, dar nu știu nu. Mult ulei. Dai seama că acum sunt copii ăștia din generația Z. Muștarul. Ăștia din generația Z zic că ce are, ce mai zice, cum adică? Ce? Hai să, asta e glumă pentru anii 90, că n-ai ce, 2000 n-ai. Pentru bătrâni, ia. Și-a băgat-o Tibi pe aia cu Mărlanu Ferdinand. A fost aluando aia, dar în fine. Eu am spus-o pe aia, Vlăduț, te rog frumos. Scuză, nu știam că ai prins vremurile. Sitcom-ul. Băi, Raga, snici. Ce frate? Haide mă, hai un pic. Hai nu de asta că e jale, băieții. N-au idei, băi. Te-at 9000 de oameni pe live, hai să facem 6000 de like-uri, încă 100. Hai, 6-6-le, băi, starele doamne ăștia. Picioarele, unghiile tăiate. Ține, raga. Te-at în cap. Ține, raga. Unfortunately, Zello was kind of sold down the river as a result. He kind of sacrificed himself. I don't know if that's a worthwhile trade. Zello is a beast player, and Raga's already low.
hell of a shot from GX. Te pup, Clu. But there is a rotation. Bă, stați în viață că sunt în spatele lor. Mamă, mă Raga. Nu se face asta, nu? A spamat pe Raga în short. L-a văzut ăsta de steme de aici. Era cam departe. Sau 2v2. Mai bat unul sau. Are 3 viață. Acolo morea simplu, ăla era 1 la 1. But his teammates, they had secured this one. Just couldn't quite get it over the finish. Dacă duci așa sound ești rege. Pe ăștia vin B. Yeah, he would love to stick on the bomb, but with 3 HP, he knows he has to find a passage of play. He has to find a timing window to exploit. Am emoții. Am stres din... Da, după pași. L-a păcălit? L-a păcălit? Cred că l-a păcălit sound. L-a păcălit sound. Auzit că pune bomba aici. Now one flat throw, not only can get the bomb planted, he can retreat away from the site as well. Things Are smoke sound most sau nu s-a părut mie? Are și def. Bă, sound, dă că în rampă ăsta. Că tu ești pe live. Așteaptă gen să poate s-a băgat la peste. De asta după cutie, poate se băga asta să verifice să nu vadă acolo. Dar să nu-i facă ăsta pică înainte să pună pe bombă. O ia, mă. O ia, fii atent aici. Yeah, this feels like it's done. Nu! Nu cred! N-are mă nimic. Bă, nu se poate! Of, un hit, mă. He bided so much time. He tried to line up the kills, wanted to maximize the damage that he would Nice do. try, bro. Just doesn't work out. Doesn't go their way. Sound even got the tag off as well. The last second shot back across onto Juan Flatcher in that situation. Haide, hai, nu-i nimic, mă, nu-i nimic, bravo, bă, oricum. And I think Ursin probably feels very terrible about that round because he was the player that got the rotation off. He had the trigger discipline and then completely missing out on the chance of the catwalk player. Tons of flashes will be favoring the T's in this encounter. BTN is stuck by himself. Maroon, bravo, the 5-7, he gives him a way out. But not for long. Rigon cleans him up. Hey, loose shoelace or something, tripping on his shoes there, trying to go round into Hai, cave. Guțane, mă, că tata. Ăsta e în smoke one, colț în afară sau înainte? Da. Looking back up, clears towards the ramp. They've got both avenues covered here on the T side. If he pushes down aggressively, you should be Dacă îl omoară pe ăsta și împinge în A, se omoare Raga, ar fi dream. Donut is defended. Raga's got that info if they go wrapping back towards A. Bomb's been left outside of B for now. Dai mă la ninja, bă, frate. They give Zello an opportunity. I mean, if you give him a 1v1, nu cu spatele, nu cu spatele. then there's room to cook. Hai, Guță! Goes for the swing back on ramp. Couldn't quite hit it though. A fost decisiv. Almost felt like he wasn't fully committed at any point. Da, uite, se gândește că e în spate. Tot uită în spate. Se gândește că a intrat unul prin spatele, prin window, prin red, și că vine în spate și acum și-a dat seama că nu mai e nimeni acolo. Da, și ăștia vin tot. Avem B, da. It feels like if they're going to win this, they have to commit one way, push there, and try and make the most of their situation. As it stands, though, Raga on full HP, 7 kills to his name. Try and wrap around the back, 23 seconds. Au ăștia doar un smoke. Dacă prinde timing bun pe lung, îi poate omorâ pe amândoi. Smoked off, but he still finds the kill, and that's going to take away some of the focus of Raga's position now, Jackie. This is a winnable round for NEXUS. It misses on the spam as well, and Raga has finally rocked up to the party. Wants to bust through the door, waving the 4-4 and see if he can hit the shots. Rigon with the pepper ring does a bit of damage. Spots them out. Firing the bullets. Does slay one, but time's ticking away. It's dangerously close. Drops the smoke. He'd have to jump on the bomb ASAP. Charges towards the ramp. Realizes this is my do or die play. Sticks on it. He knows. Ține-mă ce Haide mă, bravo, nu-i nimic, e ok. Bă, dar foarte apropiate rundele, bă, Cine o să fie cel care zice? Hai pistoalele, nu, cum era, mă? O 4 și pistoalele, mă. Dacă luăm pistoalele, bine, hai. It started incredibly well for Guild Eagles. It looked like they were just going to run away with this. It was 5-0 at one stage. And then they were mersi de follow. Hai cu spam-ul, băi, pistole, hai cu spam-ul la pistole. They easily finished like 6-6, 7-5. Hai cu spam-ul la pistole, chat, let's go. Inimă cu speranță. Everyone is just going blow for blow, trade for trades.
constantly down to who can show up, who can have an outrageous impact round. Passing the baton between both teams. Mamă, ar fi șmerg, mamă, cum ar merge jegoasa aici, e jegoasa, e jegoasa, e jegoasa, vă jur că e jegoasa asta. Este jegoasa. Imediat dacă ești pe chat să știi că ei fac... E jegoasa, e jegoasa, e jegoasa. E câștigată runda, e câștigată runda, nu mă uit runda asta, nu mă uit, e câștigată, e jegoasa, e câștigată runda. E câștigată. Nu pot să nu mă uit. Am încercat să nu mă uit, dar... Counter la jegoasa, nu se poate! And it is sound on the receiving end. Oh, rig on as well. They're walking on by him. Aveau antistral la jegoasă. Nu cred că au făcut anti la jegoasă, mă. Râdeți, futu. Nu pot să cred că au făcut antistral la jegoasă. Cea mai bună schemă din lume și au făcut antistral. Așa au stat ei 3 în red, mă, știau că o să facă asta, mă, nu pot să cred. Bă, au stat 3 în red, mă, nu vine să cred. N-au stat A, n-au stat B, au stat 3 în red. You know, a couple of AKs maybe even and look really sharp on that. If they're going to force, it's going to be a cât și gunoi de strategie au făcut-o navi de 2 la oficiale și au câștigat. Parcă se așteptau aici. That's such a good opportunity for Guild Eagles to build up that money. 3 MP9s in play. Nu, stai singur aici. Nu. Zello visualizing those opening picks, you could see how he just sprints up the ramp. Belief there in the play, thinking he'd hit the opening 1D, can give them. Oh, dar nu a nicio rundă de pistoale NEXUS, ești nebun hartă asta, acum analizez. In response from Guild, cleaving their way around the corner, BTN and a last stand with a Glock gets back. Nu a luat nicio rundă de pistoale, ești nebun. Dacă e ba pe harta asta, sunt șmecherul de tot NEXUS. Nu a luat nicio rundă de pistoale, nici tacantă și pe tără. Cu orice rundă de pistoale era 8-6, dacă luau pe amândouă, era 6 pentru 3. Betting odds have gone very heavily in favor of Guild Eagles, understandably so. It is 1-1 at this stage. So this bă, ce mamă, era de dream, era dream aici, acum era jegoasa și comeback, ești nebun. On the side of Guild Eagles. Of course, even if they win this game, Jackie, there's a long, long way for them to go. Just to put them in the 1 and 2 bracket. Oh, mate. Au încercat ei să facă ceva, dar... Blown to bits there. GX on the M4 as well. He knows they're coming into the bomb site, but he's got back for the flash driver. Blind, Dave's been confused. Down his head. Ursim comes in for a piece of the pie. Zello's got a rotation cut off as well. Okay, big turn up into the round, but it's still a 2v2. They're a bit isolated from one another as well. It doesn't look like it, but one player is stuck in the cubby, and that's Ursin. And if he moves out too far, he could be found. When Flatro decides instead of staying in cave, he's going to try and wrap around the back. Fucking one He could be eyeing up a potential line through the wooden panels, but decides against it. Doesn't want to give his position away for the time being. And they're tapping it. They're anticipating one of those kind of plays to come in here. Now Nexus won't probably have the forethought to just go ahead and rotate through CT. S-au rotit amândoi, bă. They don't know where both of these CTs are. They're going to flash for the peek in cave. They spot nothing, and now Juan Flatro has made moves up on ramp. Se ducea, mă? Îi dau smoke aici, nu, plantează aici. Hence the smoke. A well-placed smoke, but Juan Flatro is not going to respect that at all, and that's going to be to his detriment. Synopsy now with a chance to break the hearts, to break the economy. Double pick aici. Bravo, bă! Că la manual! Bravo, bă, ce bine jucam, mă, bravo, bă! Ce post plant bun! Impecabil! Post plant, ce mid-round bun, scuze. Bravo, bă! Wow. Oof, scary plays there on the site. At least when it came down to it, they make the right decisions. The two players play the way they play off each other. But you think about the deep on the fight from ramp, right? When he comes up the back after walking through the smoke, timeline there where it just all goes wrong instantly. Bun și fragul ăsta aici. How many times are you going to be able to pick up rounds like this as well? That's kind of the hard part about it. Bravo! I-a văzut pe ăștia treia, bă. Ooh, we got the XM. First time in this best of 3, I believe that we've seen the XM auto shotgun. Nu au utilități ăștia acum. What of early damage though. Oh, dar nade-urile alea. Both obliterated down to sub 50 HP. Da, ar fi bună runda asta, îi bagă meci. Aici și raga pe B e bună. Javra e periculoasă. N-au molorul să le facă. De fapt, oricum le fac exec și nu se bate ăștia prea mult. This is really quite scary as well, actually, because it is just posted up on the off angle inside a cave. And we've had their gravity. Dacă avea bine viața acum o dădea cu ăsta, cred, mai bine, dar așa. Oricum o dată spate, e bine. You can just hold mouse 1
and blow away their hopes and dreams in this best of three. Even a dink onto Zello off the back of the boost. And now you want some kind of reaction, right? You're thinking, okay, we've lost the initial peak towards ramp. We need to do something else, fight towards cave. That's where Synopsy's ready to rumble. No molotove, bă, acum. Because you hit like an arm or a leg instead of the actual chest, but 3 players now, it doesn't really matter where you hit them with the XM at point blank. They're going to drop. Sound ăsta un smoke, dar se duc A, cred. They're all in the deagle body shot range. Și eu cred că se duc donat. E bine, că e doar la spate side. Who's going to be the first point of call to run in, run and gun and try and break open one of these sites? And they're throwing the nades. They're completely telegraphing that this is going to be an A-sided play. And that's where 2 of the rifles are in position. That may not be good enough, but there's also a deagle in here as well. This Jax is going to try and retreat. That bomb and drop it to the ground. Oh, the spray is good from Zenary. Bravo, băieți! Ce mă? Ați avut emoții, mă, frate? Zero emoții, calculat, mă. Eu am avut 7. Parcă nu mai avea nici observerul FPS-uri, ești bun? Este prima rundă când am avut un pic de emoții, mici emoții. Scris 7. Plătuși trebuie să faci niște tricouri cu zero emoții, mâncați și curata, că nu se mai poate. Cu ce? Cu zero emoții. Hai, fulecul ăsta, băi. Cu emoții. Okay, Guild, at least on the back foot in terms of economy. So for Nexus into this round, as long as they play it smart, they should have a bit of leg room to work with. The Hai, băieți. Hai să servim, hai să servim. The rest of the team now need to just clean their way through. Serviți, că e pentru toată lumea. 10-8, băi, uite, na. Bine sound. O fesuie des pe mid. Nu 10-8, scuze, 10-7. Urmează 10-8. N-au polar, n-au grene. Haide, băi, hai că Mousepad i-au întors pe ăștia, pe Counter sunt pardafi. Mamă, ce vorbă, pardafi. Bună asta. Băi, Jaxi la fotbal ești pardaf. E de pe vechi asta. Mamă, adevărat. Pardafi. Mamă, nu prea au nimic. Așa lua polar fără armură. Chef. Vreau chef. You can actually see the way the Nexus are playing. Their confidence is building into this half now. Bun. Acum asta e un buy bun pentru Nexus. Dacă nu dau un polar aici sau îl aruncă în aer cu utilități cu ceva. This is allowing them to have a stranglehold over most of the bottleneck positions of the map, and that could force away the little utility that Guild Vine să băga raga aici. They're also moving up red. Important trade goes the way of the CTs. Bravo, bă, CSI. It's very uncomfortable as one Flatro is forced off the aggressive angle. The Molotov burning him. GX as well. N-au utilități aici, dar nici Nexus nu mai au așa multe. The candle that burns twice as bright but for half as long. Cine vine să mid aici? Trebuia să-l fie apăsat, m-am văzut că toată lumea apasă acum. Ține. Bravo, Ersin. Sunt 3 de avem. A fugit. Ca ăla care face e bărbosul și cu noi, mă, chat. Mamă, câte detalii și incredibil, ești de bun. Mă, ăștia-s 3 pe an în continuare. Trebuie. Hai, lua și voi bomba și dați rush în donat. E polar acolo. Tragi-mă un pic, apasă-l-mă pe ăsta. Apasă-l un pic, la auzi sound. Da, dar mai e unul aproape. 20 de secunde, bă. Dar l-omoară pe ăsta de aproape mare, 30 viața, hai bio, omoară-l. Da, era grea runda asta, rău de tot. Erau 3 aici, nu se aștepta să fie și la surpriză, mă. Nu mai aveau timp să plece acum, pentru că era revenise polarul acolo în... Gata, pași. It was a bit of a gamble. They did have intel over on the other side of the map through Donut side. A little bit of a gamble, but it's paid off perfectly. Nexus can afford a buy, but it's not an ideal one. A Galil on Raga. Zello down to a D. Nu prea stai la discuție, așa mi se pare. Bă, nicio discuție. Nu discuți cu nimeni, ești very close to that finish line now. And Guild Eagles just 2 rounds shy of that Au bani, avem bani, nu? Da, eu pot să cumpere, îți dai seama. Pentru tine e asta. Maricica. Full buy. Cred că azi e ziua bunicul.
Mă, asta facem și pe noi. Unu și Nana. Vezi că s-a ieșit agresiv, o compulsiv. Mă, unul viață ăla, nu putea... Bă, dar ce puteam să-l omoare cum era. Bravo, Sam. Alex Sound Teodorescu. Mamă, dar uite vieți. Ursin may have done a lot of damage to Synopsy, but he also received it in kind through middle on that smoke. He was getting peppered through. I-a anunțat că au plecat din A, uite, vezi? And GX now on the punch. There's the flick. Logic. Man, the difference he has made on this third map is palpable. Every time he peaks, you fancy him to take at least one kill. The remaining two Romanians are so low on health. Sound on 10. May not have been spotted, but that grenade is going to give this one away, and Rigon was full HP. He's being swept in. Sideswiped by Synopsy. He's living on borrowed time, and he's about to get collected. Synopsy's going to hear this from a mile off. There's the peak, there's the round. And it's going to be 5 elimination points now. Ideea e că tu nu ești mereu full focus când te joci, te mai relaxezi în anumite situații, nu poți să fii full focus. Ești concentrat că știi că urmează să se întâmple fight. Dacă stai full focus, sunt DCMT, ai murit, nu mai poți. Whereas for Guild, it's just about closing it. They got a bit bumpy on the second map. Vertigo was the Nexus show, some key rounds from a lot of the players on this team. Each and every one of them delivering. The minute Guild playing their style, aggressive, in your face. Cu Monte și cu ăștia, pana mea, ce vrei, au prins experiență. Dă-i seama, lucruri care se pot rezolva. A lot of those big pieces in play as well. One flat throw can go and dart around the side. Hai, mă duci tu IF odată. It's not going to get him any kills. Seneri is there, and AWPutin tries getting aggressive with set man, but GX is able to thwart the push, stop the run. Zello, big headshot onto GX. Is keeping the Romanian dream alive. Many Romanian players in this tournament, but this is the only fully Romanian roster. And now Zello with his deagle gonna try and put this down. More of the same. Nice try, ești bun. Dacă luau și o rundă de pistoale era mai bine, dar fără pistoale e greu. Și oricum n-au pierdut multe runde strânse. Felicitări, băi, bravo. N-aveau cum să planteze, mă, acum 2 la 3, că prindeau bine. Gen, trebuia să se bată aici, n-aveau cum să planteze, știi? Da, bă, oricum, nice run, jur. Bine rău. Da, nice try. Foarte onorabil. Interesting. O să ajungem într-o zi în care tot chat-ul o să fie super pozitiv și atunci o să știți, am banat tot ce se putea mânca mai Mă, chiar cream că o să zici ceva, gen, o să știți că ne-am schimbat. Da, exact. Aveam o șansă. Nu, am banat tot. Scriu 6 oameni. 16.000 de viewer pe live, toată lumea să fie bravo, Nexus. 3 băieți. Da, n-are nimic, asta este. A fost good, oricum, good display, ești bun, chiar marf. Merită felicitări, băi, frate. Da, chiar merită felicitări, au jucat pana mea. Adică au dat-o cu toți, totuși echipe mai experimentate. Stați la 3-8-1, stați la 3-8-1, dacă vreți. Hai, toată lumea să... Na, ne vedem la hotel, băi. Da, păi... Ha, ne vedem la padbol. Da, pa. Hai. Salut, băi, băieți. Salut. Hai, am plecat. Ce s-a rupt? Na. Da, mă, chiar, bă, dați-le mesaj, dai seama, dacă vreți. Chiar ajută după asta, dați-le mesaj pe Instagram, chiar merită felicitați. Instagram acolo la postări, la Nexus. Ați mâncat? Cum sunteți? Ați mâncat? Bă, pana mea, au citit bine aia la pistoale pe a doua. N-au avut nici, n-au luat nici pe ce de pistoale. Oricum, ce a făcut turneul ăsta pentru ei, dacă o să mai joace în formula asta și cât o să mai joace, e clar că îi ajută mult rău de tot, jur. Băi, nu mai jur anul ăsta. Da, mai bine, mai sunt, e februarie, adică următorul major o să aibă calificări octombrie. E următorul sezon. Ăsta a fost, majorul ăsta a fost la început, dar de acum am înțeles că majorurile o să fie ultimele concursuri din sezon. Așa o să fie de acum. Nu, o să fie 2 sezoane cum ar veni pe
Mă rog, 2 sezoane, 2 sezoane pe an. Adică o să fie majorul... Acum, de exemplu, ultimul concurs în decembrie. După major se ia vacanță. Știi? Și la fel, ca cum ar veni să pregătești totul pentru major, știi? Că ai toate concursurile dinainte, să te antrenezi pentru major. Și mi se pare 2 sezoane și unul să-l joci în iulie. E ca și cum acum, de exemplu, major în loc să fie în martie, era când e Blast-ul ăla, ultimul concurs. Da, Blast. Pe care pauză, iei pauză o lună și pe care iar te joci 5 luni, iar iei pauză. Mi se pare bine treaba asta. Da, e bine, chiar e pentru marfă. Bine echipele pregătite cumva, dai seama, adică o să fie jucătorii, o să aibă și sens cum o să fie semnați jucătorii, că clar o să fie semnați până în, adică nu, uite cum se vorbește de bit că expiră în aprilie, de exemplu. Nu cred că are niciun sens, aprilie ăsta a fost așa, pur și simplu. E Super Bowl, da. Bă, oricum nice, chiar au jucat bine, adică mă așteptam să fie mult mai emoționat și să se joace mai, clar au fost multe greșeli. Dar, din nou, e vorba de ce așteptări avem, adică eu personal nu aveam niciun fel de așteptare și mă bucur că au jucat bine și sper din tot sufletul să învețe cât mai multe din meciurile astea și să își păstreze motivația să meargă mai încolo. Era clar că pierdem emoții pe Kosovo la fotbal și ne-am calificat la Euro, trebuia să aibă și revenge time. Da, bă, oricum, unexpected rău cu schimbare la început de an, fără prag, fără alea, s-au calificat aici, după care n-au încercat să dea ce puteau mai bun. Na, e greu, dar nu se știe niciodată următorul major, doamne. Și o să zic că, da mă, dar noi găsim mereu scuze, frate, și numai noi nu avem experiență. În rest... Atunci, păi lasă că au turcii, ești nebun, majorul ăla s-a jucat 12 ani. Nu s-a calificat, au portughezii, SOA aia, s-au jucat 12 ani, nu s-au calificat. Big au experiență, n-au ultimele 2 majoruri. Au experiență ca spectator, băi, e greu mă ce ai. E greu, uite Falcons, au ieșit 1-3. Cine puteau să câștige aici best of 3-ul ăsta, adică au avut șanse. Și ieri cu Monte puteau să câștige. Da, adică, n-ai ce să faci. N-ai ce să faci. Cu mai multă experiență, cu mai multe așa, dar înveți din meciurile astea și joci altfel, îți dai seama. Da, uite, mai este cineva, Nip. Grenade lands at the back of Shiro's head and a brief duel. Magic's in the back. Actually, we'll swing into it. A bit of a slow peak, I've got to be honest there. Chopper will take down Brolin instead. Still a 2-on-3 and 50 seconds of the clock. NEXUS nu, dar poate să-și ia cine. They know what's coming next. Păi nu, păi stai așa, Cătălin, au pierdut NEXUS 0-3, nu mai au 0-2. 0-2 au avut acum, dar au pierdut. GamerLegion la primul rând de la București, care s-a jucat la Marriott înainte de Rio, nu știu ce a fost, Antwerp, mi se pare, a pierdut 0-3. Tot așa. Și n-au la hartă atunci, mi se pare, adică a fost mai rău. Că n-au la hartă. Țin câte că m-am uitat, dar atunci n-aveam drepturi, ne uitam pe CSTV cum ar veni. Și era tot de PGL făcut major-ul, ceva de genul. După au ajuns la Rio, după au avut ranul ăla incredibil, adică... Da, n-ai ce să faci, o să mai fie, bă, eu zic că din punctul meu de vedere NEXUS e posibil să mai joace 2-3 rămurări de astea până să reușească să se califice, pentru că în general echipele astea de tier 2 se chinuie super mult să se califice, că e foarte, foarte greu. Aici 2-0 recordul? Da. Asta e meci de 2-0, bă, stai așa, major simulator, ceau, pa, mersi. Și eu mă duc să fac cumpărături. Pa, ceau. Cumpărăm și mie, române. Ce vrei? Zic că ți-au. Salut. Vă pupa. Bă, bă, dacă bați Spirit aici... A, nu, da, era pus mamă scăpat. Dacă bați Spirit, mama, am crezut că joacă între ele, ești nebun, incredibil. Deci dacă bat Prizi și Spirit, favoritele, Monte joacă cu GamerLegion, OG joacă cu Guild Eagles și având în vedere că mâine doar best of 3, nu o să joace la aceeași oră, deci o să putem să prindem meciurile românilor mâine full. Mâine o să joace GamerLegion și cu OG. Acum joacă 2-3 rumururi să aibă NEXUS ca să absolut ne pot da lui BTN. E greu, mă, e greu, e super greu, frate, pentru că nu ai meciuri la nivelul ăsta și cu presiunea asta și contează, îți dai seama, adică chiar contează, experiența n-ai cum să o cumperi. Na. Adică vedeți și voi câte probleme ai echipele cu experiență, dar mă bucur că sunt foarte mulți care îi susțin și asta mi se pare nice, sincer, adică chiar mi se pare nice.
Donk are experiență, nu, dar jucătorii de lângă el au. Jucătorii de lângă ei au experiență. Și când joci cu 4 jucători lângă tine care au experiență, contează. Au niște finale, se joacă la Tier 1, au câștigat niște best of 5-uri versus Virtus Pro, vorbim de alt nivel de experiență. Vorbim de Chopper ăsta care are multe major-uri și cu Vega Squadron. Din nou, vorbim de multe chestii și multe... Trei, nu Zontex, n-are. Chopper ăsta a scotat nipul de la major prin 2017, bă, Vega Squadron noi au fost o nucătare mereu și gândește că n-a avut jucători în echipa aia Chopper cum are acum Shiro și Dom, de exemplu. And it's just Torshi versus Shiro on the other side, and he can hide here all day behind the sandbags. A couple of more seconds, and Shiro's going to be in a lot of trouble. When he finds the kill, sends him off the side of the building, Henry. Another 1v1 for Shiro, Anders, but he's mi-a scris BTN că mi-a scris mesajul ăla. each and every time. And bear in mind, he's playing that A bomb side as well. He makes sure he just stays alive as long as possible, posting the frags that really matter, taking his total up to 7 and 3. Decent effort there from Mousepad. They're on the back foot. They had a man disadvantage, 4-on-3 deficit. Still managed to get that bomb planted. Keep Team Spirit very modest, and it all started over here at B with Shui's entrance. And look at this, it's behind a Spirit timeout. No hate, felicitări Nexus, dar Donk, ce emoții are de joacă ca un balaur, atât au putut băieții, v-a dat victoare, vă mai pregătiți. Bro, dar voi de ce comparați cel mai bun jucător sau cel mai talentat și potențial jucător, Donk, cu Nexus? De ce nu comparați Nexus cu alte echipe de teaca lor, gen? Asta încerc să vă explic. Echipe ca SO care nu s-au calificat și s-au calificat după ce s-au jucat o grămadă de major-uri și au fost eliminați în continuu, de ce nu vorbim de care s-au calificat acum, mă refer? De ce nu vorbim de Movistar care și ăștia s-au calificat tot așa după multe și o grămadă de încercări? Genul ăsta de echipe. Adică nu, pana mea, nu vorbim de Don care intră într-o echipă unde deja sunt jucători established și care știu care-i treaba, că contează, nu? Nip, uite cu ce experiență de jucători au pierdut 0-3. Nip. E nu au nicio hard. I-au spart aia cu bătaia. Bă, da, cu ce ți se pare că le țin apărarea, Sergio? Adică, ce ți se pare că au făcut ei atât de greșit încât ți se pare că le-au apărarea? Ce vrei zic, au fost proști? Nu au fost proști, au fost super șmecheri că au ajuns până aici. Nu au ajuns niciodată, gen. Practic și-au bătut cea mai bună performanță până acum. E ora doar de așteptări, dacă tu ai așteptări sau dacă tu aveai așteptări ca Nexus să treacă mai departe la RMR-ul ăsta, e vina ta și sunt așteptările tale. Eu încerc să setez niște așteptări realiste, cum v-am spus și la Navi. Cum a declarat, uite, și GL, că Navi nu se așteaptă să câștige major-ul, se așteaptă să joace bine. Asta încerc să vă zic. Voi aveți așteptări ca doar orice echipă care are un român sau are român să bată tot, ceea ce nu se poate. Erau jucat Bambelici, a fost prima zi în care au jucat la RMR, îți dai seama că nu e chiar așa ușor, nu? How will you check both players? Yeah, he knows one of them is there. Oh, he can't find the headshot and time is running out on this round. Yeah, they have to try and just tap it now. You can hear the tick already there, sure, and one good kill, but they still don't quite know where Exertion is. All he needs is a little bit of a swing, and he takes down Donk, and that should be the round, no problem. Exertion to clean it up, and now all of the effort's really paying off. They kept the pressure on. The Spirit economy is dead. They knew they'd break through eventually there, Anders, and a very important clutch coming in towards that sandbag position. The double stack, an old classic. De echipe de la RMR au jucat fără coach, crezi că e relevant aspectul ăsta? Bă, ei au avut foi pregătite și gen, nu mi se pare, adică ce au pierdut ei aici, nu cred că au pierdut din cauza coachului, adică situațiile pe care le-au pierdut uitându-mă la meci, obiectiv vorbind, nu le-au pierdut că nu au avut un coach. Clar un coach i-ar ajuta și ajută orice echipă, că pana au avut, uite, ăla de în spate la Movistar Riders s-a calificat de luni și a fost coachul lor. Adică e clar că i-ar ajuta un coach, dar nu mi se pare că, gen, de exemplu, meciul cu Bâne sau cu Monte l-au pierdut din cauza unui coach. L-au pierdut din cauza faptului că n-au experiență să joace la nivelul ăsta și au pierdut niște situații în care au greșit de la presiune, de la
lipsă de experiență. E normal că s-a văzut lista de experiență, dar e clar, nu ai cum cumperi experiența asta. Adică singura modalitate prin care să treci prin chestia asta ar fi să fii direct la tier 1, să ai noroc să-ți intre tot, să câștigi tot și câștigi experiență câștigând, dar nu prea se întâmplă de astea, adică... Și comparația cu Spirit din nou e relevantă. Spirit s-au jucat la o grămadă de major-uri, au fost top 8 pe la Rio parcă sau top 4 pe la Rio, nu mai știu exact. Adică vorbim de jucători experimentați, de organizație care are staff experimentat. Vorbim de multe chestii. Și nu sunt comparații reale și obiective raportate la condițiile din România. Unde poți vedea ce îți dai seama de nu au, adică îți dai seama de pe hartă ce fac în mare parte. E gâlâi nici joacă strecuți pe hălătură, sincer. Pe Bionus. Așa că NEXUS sunt eliminați. Nu cred că o să mai avem major în România, nu mi se par, adică nu cred că sunt profitabile. E șocant cu răbdarea să ne povestiți de turare și ajută. Da, mă, frate, dar eu cu oamenii ăștia cărora le explic, cu oamenii ăștia sunt aici în fiecare zi, dacă nu le explic lor ce fac. Le dau hai la toți, ne jurăm unii pe alții și aia e. Eu încerc să le explic și să vă educ și să vă setez niște așteptări corecte. Acum voi puteți să luați ce vreți. Unul poate mă aude zice, iar vorbește să X. Altul poate ascultă zice, bă, stai așa, că așa e. Poate nu e așa sau... Ce vrei să facem? Nici eu nu m-am născut învățat. Mă uit la jocul ăsta și mă joc am Steam din 2007. Mă joc profesionist, să zic așa, la competiții de până 2009-2010. Sunt niște ani pe care am în spate și am învățat lucruri și din perspectiva de jucători și uitându-mă la meciuri și vorbim cu jucători și așa, adică, na. De ce nu comparați NEXUS cu Blitz, Sinner, Endpoint 00 Nation, Big, Falcon, Snip, echipe care au ieșuat la fel sau mai rău? Normal, asta zic, se compară doar cu Donk, că Donk n-are emoții. Păi stai că ca Donk apare unul în 15 ani, ești nebun. Cine a mai venit așa ca Donk? Zivu, ok, și cine? Dacă îmi zice Simple, uitați-vă la începutul lui Simple, că n-a fost chiar ca Donk. Așa, rachetă. A avut așa, a fost așa. Mai un loc cu 7, mai un alea, dar... Eu nici nu așteptam să fie aici și faptul că puteau să bată echipele astea e un super plus. Clar puteau să-i bată și au făcut o grămadă de greșeli, dar era absolut normal. N-ai cum să nu faci greșeli când nu ai experiență la un nivel. Adică într-un best of 1 o scot, știi, la capăt, dar într-un best of 3... Na, e greu, îți dai seama. Sunt multe situații în care nu știi să le joci poate cum trebuie. Instead, they trade favorably. Sontics, a nice kill coming back in return. You know, obviously, I think Donk is sucking a lot of oxygen out of the room, but Sontics, for me, has also just been a really delightful player. Atunci asta sunt în București, da, că sunt în București. Bine, acum, na, când pierzi, a doua zi îți zbori acasă, adică nu mai... De exemplu, NEXUS acum au pierdut, mai stau probabil noaptea asta la hotel acolo, dacă vor să mai stea la hotelul respectiv. Dacă nu, pleacă de acum, din seara asta. Se duc acasă fiecare. Dar, de exemplu, echipele care sunt eliminate astăzi, cine a mai jucat asta la eliminare? NEXUS și acum se joacă Pera cu ăia. N-a început încă Pera cu Prizi. Cine pierde între Pera și Prizi, la fel pleacă, adică... Și Monesi, dar din nou sunt foarte puțini, sunt jucători, dar din nou nu mai compara jucători cu echipe. Asta ce zic, nu mai compara jucători cu echipe, că nu e chiar așa. Adică cum faceți voi, comparați NEXUS cu Monesi și Donk. Comparația asta, ești nebun. Comparăm Real Madrid cu Messi. Vitality a plecat, nu, Vitality a pierdut 2-1, a pierdut cu Cloud9 2-1 și joacă mâine în funcție de rezultatul ăsta. Așa că e pauză un pic să vedem. Deci dacă bate Spirit aici, eu zic că bat Spirit, Vitality joacă mâine cu Ecstatic la 2-1, cred că se califice. Dar dacă bat Mouse, joacă cu Ens Best of 3. Dar ideea e că aici în funcție de... Aici eu sper să bată Spirit pentru că altfel ar pica OG cu GamerLegion și n-aș vrea. Adică aș vrea să pice separat, că zic că OG poate să bată pe Guild Eagles, iar GamerLegion eu zic că o dau cu Monte. Parcă eu și bătut pe Monte și-au dat, dacă nu mă înșel. Eu bătut Rodătot la Katowice, parcă, dacă mi-aduc aminte. Și asta s-ar juca cu Prizi. Meciuri grele și la 1-2. Deci, na. Eu sper să bată Spirit meciul ăsta, chiar sper să bată, că nu vreau să pice OG cu GamerLegion, că s-ar elimina între ele, după că mai avem 2 români, să elimine între ele ar fi trist. De Navi s-au calificat, au jucat în cealaltă grupă. Bă, trag speranță ca una dintre GamerLegion și OG să se califice, iar cealaltă să prindă la șans. Asta e speranța mea, că cred că la un moment dat e inevitabil să nu se întâlnească între ele.
Shiro flung towards the bottom of the ramp and finds the opening kill. Zontic wants to slice the action as well. His teammate will go down, but they'll maintain the advantage. 4-on-3. Fantastic work from Zontic. Barely takes any damage in that excursion. Bă, nu bă, vrei să vă zic cea mai reală comparație? Cea mai reală comparație pe care putem să o facem? Gen, ca și experiență, nivel și tot ce s-a jucat cu Pera. Pera Unguria e bun, se joacă de când mă jucam în 2017, poate și un pic dinainte. Și am mai schimbat jucători. Sunt exact, Pera sunt exact Nexus, doar că nu sunt din România, din Ungaria. Aceleași competiții, același ranking ca mereu, același tot. Aceeași echipă. Și Pera au pierdut mai rău ca Nexus în punctul ăsta. Deci, din nou, același chestie. Unguri, aceeași scenă balcanică, aceleași competiții pe care le-au jucat. Chiar au mai avut, mi se pare, un pic de experiență, că au prins, știți că a fost la un moment dat un concurs șmecher în Ungaria, dacă vă aduceți aminte. Yeah, they find the way out of this one. No delay setting up that double smoke. Și același 3-2? De ce ești rău apăsat? Realizez că dacă Nexus ar fi aruncat vreun meci, era over tot, nu? Tu ca cea mai bună echipă din țară, dacă arunci vreodată un meci, e clar că s-a pus semn pe țara ta și ești baft, adică nu te gândi că mai ai ceva în seamă. Could he go straight for the bomb plant? He just fell off. The Molotov is going to be on top, but the bomb will be planted. If he'd stuck around, okay, maybe it won't even matter. What a spray. Mid-air catching the head of Roland. Nu prea, adică a jucat bine în prima dată Donk, dar ia să cum mai tragi pe ăsta. Dar încă e sub nivel un pic. Nu prea pare fericit așa Donk, nu mai țipă, că nu le mai trage câte 2-3 pe rundă așa, nu știu. L-au învățat băieții. Da, V4 l-am văzut pe ăsta, da. Dar nu, a fost o singură dată parcă V4 ăla, sau de 2 ori, o dată a fost. Ăia efectiv, ăia sunt singurii comparabili ca și nivel de experiență. Mi se pare că au cam trecut prin aceleași chestii și au avut cam aceeași level tot timpul. Pera și... Pera, am zis și eu mai sus, a jucat ok? Cum adică a jucat ok? Deci Nexus au jucat prost și Pera bine sau cum? Pera a pierdut... Jale, ce mă sparte acum pe aia. Pera au pierdut 13-3, 13-5, cred. Nu, 13-3, 13-6 au pierdut Pera. A intrat în vol de ce să nu mijloc? Nu l-am întrebat. Pacea. Ceanca-nanca. Gotta be careful here that you're not giving away any silly guns or rounds here for your Spirit. Taking a lot of damage on Magic, so just keep him out of the mix for a minute. And I think they managed to slow the round down enough that they can start to have a bit of a conversation about what's going on. Felt like there was a lot of movement from the CT side in the middle. I wasn't really enjoying that. Like, it looks fun, but it's also how you lose track of what's going on, I feel like. So just go back to these positions. You've got the grenades. You can slow this down. And unfortunately, that's pretty much all Mouse had. With those flashes towards middle, hopefully get a couple of trades, pick up a rifle, see whether you can see one of your starts can shine brighter than ever. Didn't work out. Did some damage, sure, but as you mentioned, the CTs well aware they're up against Nico at this point. No one needs to give their life up for nothing. Keep delaying them with utility, chip away with those lovely HE grenades that continue to do so much work for them. And Chopper, we said he wanted to get stuck here. Now there's his chance to sink his fangs into the mouse. And Shiro to close things out. Maybe a second kill here for Shorty because V4 a fost de 3 ori, mă. They do so much damage but only find one single kill. V4 a fost de 3 ori V4, parcă de 2 ori știam. Da, mă rog. Da, nu știu dacă au jucat ăștia neapărat la V4. Parcă erau ăia Bodito și ăia. Dar s-ar putea unul din ăștia să fi jucat la V4. Ia vedeți, ăștia de la Pera a jucat vreunul la V4 acolo? Mouse would love to get the last 2 rounds in here. Find a way. So what's the next play? Took the eco in the previous round, enables them to have a full setup now. Haven't been relying on that Torgy up on the T side. It's more of a CT-sided affair for the AWPers. I feel like they're running into kind of a classic problem here on this map. If you can't take control of the B stairs and you can't win the fight at the A ramp, then there's not many options left at the point in time. Camion a fost sigur la un Jax League. Da, lasă că au fost o parte din ăștia. Și Aron ăla mi se pare că a fost. Dar nu cred că au jucat, sincer. Ce tai rege niște șorici? Nu, o lasagna picantă. Time will tell, Anders. Starting to shrink here somewhat. Bă, 100% puteau mai mult, sincer, adică eu zic că dacă băteau aici la 1-2, jucau și mai fără presiune, adică singura presiune pe care aveau iar era la 2-2, dar la 1-2 erau pe spate, că deja ai bătut un meci. Era bine să seama să-i bată pe bănii ăștia, abia ăștia să le supăr la bănii ăștia, da. Asta este. Clar. Ceea ce arată că na, echipa are potențial, dar trebuie să rezolve niște greșeli, să mai... Sunt multe detalii de-astea pe care trebuie să le pună la punct, situații, spacing, anumite chestii, dar overall, na, sunt runde bune, sunt runde mai așa.
Eu sper doar acum să, jucând la rămâre acum, să aibă și prag cu echipe mai bune, pentru că ei aveau un grup la un moment dat bun cu echipe, dar trebuie să și echipele alea bune, știi, să joace cu ele. Deci, din ce am înțeles, au făcut cu GAMERLEGION, cu nu știu cine au mai jucat, prag. Până să afle echipele, cred, din grupa lor, cum ar veni. So I think we're just going to see a classic B execution, Anders. One towards middle, three here, smoke left and right of the generators, Molotov towards default and quad. Magix will have his work cut out for him here, but they have got two players on bomb site, 4-4 still. Yeah, but one of them in one of the most Molotov positions on the map right here. Behind the back beam, Magix, no one's actually looking for him. It's not Molotov this time. That's rare. I feel like that almost always happens on this map if the T's are coming in. And now he's just buying time. Oh, the swing comes out. He takes down Torshi. We're down to 30 seconds, and this round has fallen apart for Mouse quicker than they'd like. They had the entry. They took down Donk outside of the B bomb side, and still somehow. Am văzut ce care să m-a întrebat cineva. Scor la celălalt meci, a început meciul celălalt, că vă pun scorul, dacă a început, vă pun scorul. El va pleca început de asta. Molotov into another kill. A 1 versus 3 turned into a 1 versus 1 for the Swede as he swings for it. 10 seconds left on the clock. And it's Shiro on the other side, hiding inside of the smoke. Brolan, he has to go for the full-on plant right here. Brave as you like, trying to punch in the digits. And he swings wide, he gets the shot. Brolan, what a clutch! Cum l-a luat mă runda 1 la 3, Brolan? It looked like he was done for there, but it's the incendiary that saves the day. Magix was playing it so well, denying him any opportunity to take him down. Picks up the incendiary from a fallen CT, flushes him out, and then the smoke was still down towards generator, allowing him to actually get the bomb planted. Shiro was just praying he was going for the fake. N-are cum să fie, Lotus e ăsta de-a lui Brolan. Nu știu că era caului. Post-Mouse, their 6th round here, as we get into the final round of the first half. Team Spirit, a weakened setup here, more than willing to challenge this B bomb site once again. Donk wants revenge. Oh, no question he does. Vlad, Donk ăsta nu prea mai premii de 2 ori. And Donk goes down at the start of the round once again. Finishes the half, 5 kills, 9 deaths. They will trade things out and actually have the HP advantage with Torji dinked in the process. Deci joacă Donk pe B, dar Donk are poziții proaste de multe ori, mă. De multe ori are poziții proaste, adică n-are cele mai bune poziții pe CT, Donk. Are pe unele hărți, dar aici... Just a little bit deeper towards the CT side, it leaves a little bit of a gap. And he's down and out. VP știu că fac practic în România, dar nu știu dacă au plecat. Nu, VP s-au calificat. Poate a rămas în România să facă bootcamp, nu știu. Cine știe? Zicea cineva că fac la o sală de-asta din România, dar nu știu că capă numele. Vrea zic Cario Dario s-a închis. Cum zice, mă, chat? Zicea cineva că Virtus Pro s-a zis la... Ziceți-mă o sală din București, îmi scapă numele. Marsupi, așa. Maybe a little bit wasted, a little bit too late on this one. Sometics getting flashed in, swinging wide. He does get the dink onto Brolan. So that's a bit of a start here. 25 seconds and 2 people left. There's a slither of hope here for Chopper, considering Torji and Brolan at such low HP. Bomb will go down. In-game leader will have to wait for his star sniper to arrive at the scene of the crime, but he takes a bullet to the chest. As they initiate the retake of the final round of the half here, they've got to go for it. No kit available, and Anders are going to start simmering down here. I just don't think there's a chance. Yeah. There's no way in. Bă, știți că harta asta pe care a ales-o Spirit? Nu e, asta de mouse, asta lor. Even a couple of kills here at the end, it's not going to make a big difference. I don't know if there's a kid on the ground. Ok, am înțeles de ce au ales atunci Vertigo, că na. Evită povorul Donk cu inutilități aici. Yeah, a couple of kills here or there, almost a shot. But even with that one, you don't have 10 seconds in the round any longer, so it's all just for Shiro to try and get a couple of extra. It's 7 on the board for Mouse in the first half. That's really well done. There were so many variables there going against Team Spirit. Low HP, no kids, man disadvantaged, running out of time. And yeah, Chopper with just a P250. Some lovely shots there. Spectacular shots, in fact, from Shiro. If he hits the third and they had to get a lot of ifs and buts there, maybe they can win it. But you're dead on. There was almost no chance. Speaking of which, Mouse might have a chance of taking a map from Spirit here. They actually finished on their T-side campaign with 7 under their belts. Donk was silenced. He did not have a good half. Ai scos vitality la pariuri? Bă, sincer, mi s-a părut surpriză mare acolo. La ce au jucat Cloud9 mi s-a părut surpriză mare, sincer. Cloud9 ăștia s-au chinuit, mi se pare, și la un meci de 1-0. Mi s-a părut surpriză mare.
the start of the fight. Ca pe direct de la metro asta, mă, They're trying to set him up, but I think Mouse have got some very good protocols. They know exactly what he's up to, his maneuvers and how he likes to find kills on this map. And they're trading him out at least. He'll find one kill, sure, but they always trade him out. I don't think he's had many multi-frag rounds in this particular half, but it's neither here nor there. We're going to switch things over. We've got 7 guns on the CT side here for Mouse. Dual Barrette is in the hands of Zershin and Torji. Uitați-vă sus în stânga ce se mai joacă chat. No kit, no, 7 pistols. no Zeus either. And no Zeus. What is going on? Where's the Zeus at? I don't know. It does flavor up the rounds a little bit, doesn't it? I do like the flashbang though on Brolin, so that's something to think about. Oh, the nade. Shui, you're about to get wrecked, my friend. He had no Kevlar as well, Anders. It's a player to drop the Julies. And now this is more like it. Team Spirit roar into action here. And it's going to be the bomb planted. A couple of frags in their favor. A double HE toward the sandbag. Nets in that opening kill. This is still somewhat possible. They've got a flash for the retake here, but I can't see a world if this falls apart for Spirit. Yeah, and I think the flash touched nobody. It was meant to try and get them through the smoke. Oh, I can't believe it. Teamfan actually somehow able to get that shot off. But again, the fact they don't have the kit, it just means the pressure is on so much. They can't really wait out and take long fights for any headshots, and they're going to get overwhelmed at the end. A necessary pistol round being won from Spirit. Set them up pretty nicely. Well played. You can see they've done their homework too. Bega Little ușor oriunde. As soon as you get that kill, Glovo Express oriunde. They're going to be surprised, scrambling back towards the A side. Chiar găsești lasagna. Fans, a couple of opening kills. Peste tot. And that bomb's down. They gave it a good attempt. Don't get me wrong, but Mousesports just had în plus pentru ei s-ar putea dacă ar putea cumva să-l aducă pe un tur coach. Bă, 100% gen poate să-și ia feedback de la ei despre un tur gen cum e și așa. Cred că dacă zicea cineva că a lucrat cu ei acum la antistrad, dacă i-a ajutat și a făcut un tur sau ceva, na, îți dai seama. Dar uite, Nexus, gândiți-vă că l-au avut pe coachul de la Movistar, adică au avut coach buni de-a lungul timpului și l-au avut și pe Sanvita ăla care acum e ceva general manager la Eternal Fire și a fost analist la Eternal Fire, adică acum I think this maybe gets them a kill. There it is. He gets found laser down by the USPs. Now it is o care de carne multă. Are și dar nu e full carne, îți all things considered, they should be fine. I don't think Spirit are going to be losing this round. Așa se simte ca și cum ai mâncat, că e lasagna boloneze, ca și cum ai mâncat paste boloneze. Dar e ok, destul de light așa, adică mergi. Mănânci acum, ți-e oameni 2 minute. I think they want to try and apply a bit more damage. Be a lot more interesting round here if they actually somehow had a diffuse kit, but there's no reason why they would. Okay. Slaughter at the end. It's tied up. Yeah, not that interesting of a finish. Can't make it more interesting. Ne poți spune cine este FL de la Navi Junior? Am văzut că a fost la Nexus Academy. Păi nu cred că mai e la Navi Junior FL. Nu cred că mai e la Navi Junior. Am văzut că n-am jucat cu ei ultimele meci. Sau a revenit iar. Ăla nu e light? Ba da, mă, e light ce ai, e bun. Lasagna aia, uitați câte calorii are, ce e? E light rău de tot, are puține calorii. Afa, la microunde. Uite, au jucat astăzi cu Eclot și a fost blitz la Eclot, cum ar veni. Au bătut Eclot azi, nice. Au bătut în Consolidation Final, și acum joacă cu Permita, Grand Final, bun. Au jucat și ieri fără el, de asta zic că nu cred că din ce am înțeles nu mai joacă la ei. Acum n-am avut o declarație oficială a jucătorului FNL. Nu e vorba că am nevoie sau nu de puține calorii, am zis că nu e, că e light rău de tot, adică ce ai, chiar e light, e ca și cum am mâncat paste să moară Jana lasagna aia, efectiv are straturile alea, exact alea de coca aia de la paste, cum ar veni, de ăla de boloneze și deasupra niște cașcaval, ceva, nu știu ce are, atât, e efectiv ca și cum am paste. Dacă tu îmi zici mie că asta e grea, că mănânci tu lasagna de aia făcută în casă și bagi 700 de grame, ok. Mă refer strict ca, na, ce pastele sunt grele, nu-s grele. O să prindem finalul de aici, de la Spirit cu, după Spirit cu Mouse, cât e pauză între hărți, o să prindem finalul, cred că de la prima hartă, la pera cu prizii. Shiro has the bomb.
I don't know if that's worth throwing it over to Magics at one point just to try and make sure they can actually get the bomb planted if they even get close to the site at this point in time. 22 seconds. La Blast Symbol și la Falcons, da. Am primit astăzi drepturile, adică drepturile. Ia să mă uit pe mail. Ia să uitați așa un pic. Am crezut că am primit problematic point, and they are going to call for the timeout. Ah, nu, am primit veto și alte chestii. And they do have a buy available. There'll just be a couple of players that are down to Tech 9s or Galils. But yeah, this is now we're entering the danger zone for Team Spirit. Da, oricum pe 6 martie e showdown-ul. Am pregătit am un clip urcat deja pe canal, încă 2 filmate. Deci o să fie multe clipuri pe care le postez acum, în perioada care urmează. Ce pozare bătrână pe hârtăvăr de la 34 la 20? Da, mă, ce? Well, this is like set piece sort of territory right now. This is where you want to be deploying everything you've got. Clar, normal. Normal că poți să mănânci ce vrea atât timp cât ești în calorii, dar contează să mănânci și echilibrat, nu? Că în loc să mănânci o ciocolată aia poți să faci mai multă proteină, să bagi carbohidrați, grăsimi bune, mai multe chestii, vitamine și alte lucruri. Carbohidrați, bă, nu prea am ieșit în casă de când a început, nu vrei să te mint? Adică în afară de mers la sală, am făcut foarte mult live în primele 2 luni. Poate facem și un car vlog. Locking them out at the scaffolding position. Don't let them up near the sandbag. And Brolan is holding his territory. Not going down about a fight. Oh, nicely done, but the return might be even better there for Torshi. Instantly extinguishes Donk before he can even really catch fire. Bă, vreau să văd ce joacă Donk ăsta pe alte hărți, că pe Vertigo am văzut ca și ca prost și harta trecută și harta asta. Dar dacă joacă prost în continuu Donk pe orice hartă, cred că se aleagă toți Go versus Spirit ăștia. Ia vezi că îi întorc prea pe Prizio. Ce se joacă la pera cu Prizio prima hartă chat? Close and personal towards the wooden boards at the B bomb site. We still have execution potential for Team Spirit. They have the smokes. Molotovs as well to Anubis? Ah, și sunt pera aia Tero cumva? Cred că de-aia... Okay, there is a being flank coming down below. I think Exertion is pushing out, but he's a little bit late potentially. Că spera aia Tero de întorc așa. Spera CT? Mamă, și ai bat CT 5-3, ok. Hai că apare nu scodat spera aia, ești nebun. I think they missed each other. I don't think he realized he was a tenth of a second off Henry, I think. Otherwise, he would have spotted it and sure would have had a real chance of doing it. But now, they're locked in like fish in a barrel here. Oh, they're trying to find their way out. Chopper! Unbelievable! He gets one more chop! Chopping it off, Henry! That's unreal from the in-game leader. Just when he needed him to strike harder than ever, it's the Galil in hand, and a desperate scenario. The money was low. It looked like they were outflanked, outmaneuvered. The retake was going so well for Mouse, but he hits absolutely every single shot with the rifle here. The old veteran stepping up. Păi da, la ce nu a avut 6-0 pe Anubis cu Vitality și au și câștigat harta. It's a poetic finish, just what they needed. We go 8-8, and it's going to have to be a full investment from Mouse here. They'll limp in with MP9s for masses. Almost no utility whatsoever. One smoke has now been deployed at as they've got 0 grenades on the CT side at 1 minute 40. Oh, look at Exertion. Yeah, because of the lack of grenades, just like you pointed out, he feels the pressure. He knows he has to try and manufacture a round out of it because they can't slow them down with the utility. And he gave his life for that one. I'm still not over it. They were locked in. It was a 4 versus 2. They were completely surrounded. Uite, vezi diferența de cum s-au băgat ăștia acum peste? Când au verificat, sau aici în situația asta, era cu spatele Explosion. Ăștia s-au băgat toți în crouch, că se gândesc și evită anumite timing-uri doar din protocoalele de a se mișca pe hartă. Dar astea le înveți. Astea le înveți, ești nebun. Mamă, i-au bătut mă aici. I-au bătut mă aici, pe bune. I-au bătut aici.
been a little overzealous with that one. They didn't really bleed them out. They didn't make them work for it. They got the opening kill as well towards ladder, tried to force the issue towards the A site, and it all collapses around them. That was such a significant round as well. Mouse can't believe their luck. They've upgraded to AK-47s on Torji and Jimfa here. Ce, cumpăr aici 10-18. Anything but the team spirit, as they might just be rushing B here with two players at the very least establishing control. Flashing Jimfa off the initial stairs position. And what do they have left over for their final play? Să mai pierde și Donk. Țineți, bă, sincer, țin cu Spirit că dacă bat Mouse, pică OG cu GAMERLEGION mâine. He continues to push as well, tucks himself in. And now they can rotate players over and this is huge. This might be round defining. Și aș vrea gen să fie românii separat cum ar veni, știi? What you wanna do? Get a forward position like this. What you wanna do? What you wanna do? When we come for Spirit you. don't know this is happening. If they at least knew that Brolan was this far up, they could make some different choices. But in their minds, they're being super sneaky. That's how they go, we're gonna go split the B-bomb side. They'll never figure it out, but they absolutely know. Xertion, even in spite of that, pushing forward, flashed in to get the kill on Chopper. Oh, Mouse, they're taking some big steps towards winning this map right now. Yeah, their preparation, their understanding. Chat, nu uitați că mai aveți... Poate să zică cineva cât mai e la giveaway de link chat ca până se extrage. Un giveaway de o pereche de mănuși. Privat mai are, cred că o oră sau sub o oră, cred. You probably are checking it though. Apparently not. And Brolan, oh my goodness, he's going to have the big spray down. Triple kill. There's the hat trick. It's round done. He would have loved the quad kill. The glory would have tasted so sweet. But this time, he'll just have to make do with the round victory, courtesy of the young Swede. 47 de minute. 18 and 12. He's killing it. Talk about somebody who... Ok, mai aveți 47 de minute chat la giveaway privat din descriere. Pereche de mână $76. Să extragem 47 de minute. His career, I would say, took a big dip. The fact that he's in Mouse now crezi că ar trebui price-ul să fie mai scăzut la sticker money? Toți trag pentru asta și pe asta parcă nici nu mai interesează. Cum o să nu te interesezi ce ai? Te interesează cu cât ai rank mai bun la major, cu atât ai invite-uri la următorul major, cu atât, pe pana mea, te ajută. Cu cât termin mai sus la major, cu atât poți fi invitat direct la RMR, poți să ai cutie mai bună la anul, ai câștigat majorul, ai cutia, ai stickerul tău separat. Păi, pana, gândiți-vă că Vitality au luat 1 milion price pool și am luat 1 milion de fiecare din cutia aia de campioni. Adică despre ce vorbim? Yeah, lovely sequence from Brolan. Torji wants to get stuck in now. It's against the full eco. Maybe they get a couple of frags here, but like lambs to the slaughter. Torji will make light work of them. Donk even with a cheeky team kill in there as well. Spirit pe Mirage ar putea, da. Avantaj mare Mouse aici cu utilități cu astea, având de bio pe care o să le aibă ăștia, dar e Donk pe server, hai să vedem dacă face ceva. 11-8. Smiles are coming out from the Mouse side of things. They're starting to feel like this can really work out for them. This map pick has really broken spirit. O fi avut și a făcut prietenul mă Donk ăsta și l-a supărat. Mersi Lil Pips, Sheva, Dan Silviu, Costi, mersi frumos. A făcut kill pe Zontix. But Shiro looking to save the day here in round number 20. Mouse one round away from map point on their pick. And we're going to see Xertion. Also looking pretty powerful here towards B. Da, e mort partea. Hai să vedem pe Mirage. Dacă joacă pro și pe Mirage, vezi că ar fi... Mă rog, a început bine concursul. A făcut 2 și ceva prima hartă, dar... În rest... Și-a mai revenit Brolan. Da, mă, pana, când joci la echipă mai bună și ai și poziții bune, că na, vă dați seama, Rozanal avea poziții bune înainte și restul și-au păstrat probabil pozițiile. Contează. Tepo, Milan, Ianoseviști, Milanov de la Dinamo, frate. Hai să dau moderator că ai făcut 2 ani. Să rămână, mersi mult de susținere, bro. Nu prea ai scris tu pe chat aici, dar ești pe și stachi acolo, apreciez mult. Totuși sunt 2 ani aici de când te-am păcălit cu membru. Torshi, just before the flash came through, he just saw a shadow, a glimmer of a player on the other side, but he couldn't find the shot. So 4 versus 5 with the bomb planted, it's a bit of a nightmare. But this time, I think the flank is going to be so much more obvious. They are going to be looking for it. In fact, they already have a player in Sontex down below to spot. I think Mouse should save this round. I feel like it's very risky to go for this one. Cum o să facă save, ești nebun? O să fac save acum. Da, băi, X-Tărâți 10 gifte de mersi frumos. X-Tărâți, ce se întâmplă cu serverul de respawn, băi, tată, băi.
And okay, now this is getting a little bit out of hand. You're not going to win the round here. You're going to lose your AKs as well, boys. Was this worth it? I'm not so sure. I think they're just trying to make the round as expensive Mamă, cred că ăștia vor as possible. acum de la Mouse să-i tragă doar lui Dong în continuu. S-a stricat scorul la Pera? Scuze, da. Scuze. Yeah, so they lost their AK-47s. Like, yeah, the money's strong, don't get me wrong, but having 2 AKs on the CT defense, that is a blessing, Anders. He shouldn't be giving that up so readily. But there it is. It's a bizarre retake pentru cast. Aron Jaxi, Aron Andu. Ar merita și Andu, frate, un tricou. Nu știu, zic și eu așa. Dar cum are drag, Doamne ajută să tot mai fie competiții de-astea unde să susținem echipa Nexon. Huge buffer rounds well. It was 11-8. Yes. And you had tons of money, sure, but like that just didn't register well with me. I don't understand what they were going for there. Like, sure, you maybe take a few more players down with you, but is that worth it? Maybe not. They'll take a tactical pause and we do see them reinvest. Vertigo. Dar mă rog, și cu astele s-au jucat, au avut derby. Nu știu, pana mea. Double digits to Spirit, and then knocking on the door, tying things up. We've got the orb in the hands of Torji. Someone else to really consider, because it's been a really quiet performance for Donk, right? But the longer this game goes on, the more the chance that he will reignite himself, and that would be really bad news for Mouse. You don't want to see that. We haven't even had like a real Donk round yet. We haven't. I'm sure that's coming, and Mouse got to be thinking too. Let's close this map before it gets crazy. Oh dear! There's a good couple of spray downs. Sue stepping up. The captain of the team and leading from the front. Yeah, he couldn't have timed that better. Little jiggle from the elevated a băgat viezurile în scorbură, Donk de joacă așa prost. They line up. It's a double kill. And specifically a plan for Spirit to get to the middle without telling anyone, right? No grenades thrown, they're just trying to sneak in there, trying to be real creepy with it, but didn't work out. Making a bit of a meal of this boost, but finally Zontic's on top. Not too much damage, it looked like more than it was. De ce nu a urcat pe Donk aici? Still more than willing to go toe-to-toe. With the Spirit players remaining, there's only 3 of them, Anders. They've got to commit to this B bomb site. Need opening frags now. Jimfat launches himself, and Shui secures the round. Really excellent play there. That's going to be map point for Mouse. A lot of pressure. Mouse care acum, deci Mouse sunt 2-0. Aproape au luat prima hartă versus Spirit. Mai trebuie să fie o singură hartă. Și la close qualifier s-au calificat de la 2-2, ești nebun. Is that all she wrote for Vertigo? It would take 3 rounds in a row now. A zis Blade în interviu că poți să dai counter ușor lui Dong dacă ai echipă experimentată. Trebuie să fie experimentată echipa. Da, o să-și ia counter constant, îți dai seama, dar o să învețe și ăștia să facă, să mai schimbe chestii, îți dai seama. Și Spirit ăștia au echipă nouă, adică... Has been the chosen strategy now. Shiro will be dropped. They have got some basic middle control, but Torji, he's got much more than that. The A-ramp is under his remit. AWP looking potent in that position, fends them off the grenades as well as he retreats. L-a văzut Macis, că l-a luat AWP-ul și a sărit și l-a văzut. Oh, this is looking brilliant right now. Dong zicea pe stream că Vertigo e cea mai slabă al ultima push și nu merge deloc pe Vertigo. Da, o să înveți și partea, îți dai seama, dar e mai complicat asta un pic. They don't have to really fight him though, as long as they make sure he doesn't slip past the net. They're going to be fine. Zontic's though, on the other hand, he's walking all the way onto the site. They realize way too late what's going on. My God, nobody was peeking at any point during this towards the stairs there. Shui trying to get back into it, but they're going to clean up this round. I think Torshi, again, it's not really worth it to try and go for this one. Cum ar fi să încerce runda și Dong să fie pe partea cealaltă. The AWP is just such an expensive weapon that probably better to try and save it. Vedem, bă, pe Mirage la 30 cu 5. Mamă, dar vezi că îi conduc pe ăștia pe prizii, hă? This round was falling apart. Mouse was winning this round, but the naked walk up into the B bomb site just caught them completely off guard. Nu înțeleg de ce nu bagă înaintare pe tras pe Donk și acolo la boost, de ce nu mai întregaj decât pe sorcă celălalt. E riscant acum, nu mai e așa bun boost-ul. Înainte când urcai la boost, mă rog, oricum e inexplicabil, dacă nu cumva au vrut să-l protejeze pentru late round, e inexplicabil cumva că s-a urcat ăla cu S-ul, nici măcar Donk care avea AK-ul, dar nu mai e așa bun boost-ul ăla. Înainte, când îți făceai boost pe Vertigo, îi trăgeai lui ăla cumva. Acum s-a cam prins lumea de boost și nu prea mai... Nu vezi la fel de bine, s-a schimbat un pic perspectiva, nu știu cum să explic. Ești mai jos. Deși n-ai aceeași hartă. This could be rough. We'll see what they can make of it. So they'll have a full buy here, no problem. But it's the next round that could be problematic. They need to try and end it right here, right now. Can't give this one up.
No, they really can't. I can't even imagine the level of frustration. They worked so hard, Mouse, to get here. If they can't end it and it goes to overtime instead, you guarantee you Spirit. S-a schimbat lumina în partea aia hărții, se vede capul instant. Da, dar parcă nu vezi la fel de bine, nu știu. Maybe it won't be this round. Mouse one step closer to finding victory on Vertigo. It's a 5-on-4 once se pare noul cage de pelicul marfă. Zertian playing with assertion as he gets the Mamă, cum ai scris liciuri, să moară Jana Sonic. N-ai scris licuri, ai scris liciuri. He'll be joined by Shiro here, and they've got him dead to rights. They check this position, there's no way. That smoke, it completely fakes them, right? They think it's a smoke to block off the stairs. They're not thinking about some. Oh, there he is. Might not be thinking about it, but they get the shot anyway. Donk, we've been waiting for you, but he's gonna get shot down. Actually, it's Jimfat on the other side. That was Donk looking to get revved up into the round. He wanted to keep fighting. Yeah, he keeps getting silenced with just a single kill. He's gonna finish. It's round on 13 kills, 18 deaths. Did pick up a frag. Uite câte utilități aveau aici, de ce s-au grăbit? Că îi băgau la bala mă pe mouse. They got the double stack at the back of B. They have. Oh, gets a little bit too uncomfortable at the back there, but they've handled it well. Yeah, but they can wait it out and throw another Molotov. If they're really patient here, I like the Bă, cum pică Twitch-ul, mă, să moară Jana, nu pot să cred așa ceva. rotation coming out so they're not doubled up again, because if another Molotov lands, then nobody they might have found an opening, Henry. They're starting to look a little bit scary, but Roland shows up. He runs out of bullets, pulls out the USP, and down to a 1-versus-1. Shiro on the other side. Can he find the shot? He's got 17 seconds. He gave up the scope. Missed it. Tech lines out. This one's for the map. Shiro tries to get the square. He can't quite land the shot. Ce face părzii ăsta, mă, să moară Jana? Mamă. Ce-au alergat ăștia unul după altul, incredibil. My, oh my, what a finish. It is Mouse just about getting it. Mamă, ce-au alergat ăștia pe hartă, incredibil. Really hard to find clean entries. Chat, urmează Mirage la Spirit cu mouse, dar acum ne uităm la Pera cu Prizi, pentru că prindem, adică n-are sens să stăm. Când începe acolo la Spirit cu mouse, ne mutăm în partea cealaltă înapoi, bine? The difficulty now for Prizi is they don't have any information, and like you have to find that information with pistols, which can sometimes be hard. So they're sticking with this B stack. Ce bat Pera ăștia pe asta, mă. E harta lor că n-am fost atent. Ah, nu. Da, e harta lui Pera, Vertigo au ales Prizi au ales Vertigo și Nuke Decider, ok. Aaron sprinting through camera. Now his eyes on refresh his swing. Da, BO3. Not able to get anything done, and that grenade's going to be useless. Absolutely useless. I don't even think Prizi was considering going. Iar nu joacă toți, erau și toți ce prieteni. Ce vrem, intră la meciul de Nexus și Navi, că astăzi favoriților n-am ce să le fac. Vă rog, intră la meciul de Navi. La Navi intră doar Andu. Da, e de eliminare, asta e 0-2. So you gotta know a couple Ce logo of players da. the grenades going through B main. Again, it just came down to information that Prizi was never able to get. And at that point, they're just like, you know what, it's really not worth actually going for this. So some kills being cleaned up, low impact, obviously. Vezi că îl făceau ăștia codat pe poria asta, pe lan și uite ce le trage harta asta, 18 cu 7. So almost been beneficial to attempt the round itself. Te uiți la Inter Atletico Săraucele, bă, e 7 acum, oricum mă mai uit doar la... Adică nu mă uit la Top Best of 3 aici, la Prizi cu ăștia, mă uit la Spirit cu mouse, mai joacă 2 hărți, cât de rău poate să fie, se termină la... Poate să termină, dacă îi bat mouse 2-0, se termină la 8 jumate, dacă nu 9 jumate, deci o să mă uit la meci, îți dai seama, mă pun și eu pe spate și mă uit la meci. Para have clearly shown, we said in the opening game against Cloud9, that's where they wanted the battle to go to. Now they've had the option to pick in a best of 3, they've gone to Anubis. So clearly it's a map that Para put some work into. I think we've seen that on the defense. They had good ideas of the angles they should be holding, in particular a big half. Oh, ce să zic, ia stai că punem... Stai că 088 donk, da mă, dar nu e Vertigo, e topit pe Vertigo. Cine câștigă Mirage? Spirit, mouse, vedeți că și mouse joacă bine pe Mirage, da, mă rog. Just vote, man. Just vote, man. Hai să scoatem scena asta, că ne uităm la meci și... That's a beefy nade. That's a spicy meatball. Încă 34 de minute pentru giveaway, let's go. Pera nu a reprezentat Ungaria, ba da. O parte din ei nu pot să fie, mai schimbat de atât. Nice and clean to a certain extent until this push towards Dupree. The trading was effective, and then they push into the solo fight, and Dupree is able to pick up an AK-47 and slip away into the canal. Pora is going to try and deal with Dupree.
Dupree is holding for the aggression. He's aware of this kind of move, and a step for Poira reconfirms that, but he's ready for Dupree. Good clearance. Și sensibilitate mare are Poira asta, zic mi tremură mâna. And now it's TMB that started this round with a scout and looks to try and finish it, but the flash is perfect. He couldn't get back behind cover, and a sick recovery from Pera. Yeah, really well done. Both those rounds encountered some resistance and able to find the correct maneuvers. This one actually didn't even change really the location on the map. 70 asta ați votat Spirit a doua hartă, hă? Hai bă că trebuie să vedem dacă e Dong Redemption, ești nebun. A rezolvat cu respawn-ul, nu mai pică? Ok, nice. 3 rounds away, 10-5. It's either Preezy start winning rounds now with a CT purchase. We're looking at Pera taking this map away. And Aaron's going to sprint in, taking some space towards the A bomb site. Refresh seizes that utility. Ce post a pus sound pe Twitter? Wanted more. It really does think going out like this, but nevertheless it was a great experience and I am proud of my boys and team behind us for helping us to get here and make it easier for us. Time to get back to the green and do better. Yeah, that's a huge utility jump. That's a lot of HE grenades coming in behind that smoke. Frumos, băi frate, băi ce declarație, bă. Rotate back. You can see Dark was just smoked. Roy doesn't want them to have access to Dark for some time, but Preezy's going to start shifting off, and it looks like Pera just want to re-exec at the A bomb site. I think they're very content with the Molotov and the smoke they forced out a refresh, the 2 or 3 HE grenades they saw come through that smoke as well. All resources that Preezy won't have. Cum știi în engleză? Cum? N-a fost bine? Accentul ăsta l-a scris 100%. He's actually going back to line up. A smoke, Camion's coming through. Aaron now will apply that pressure. Bă, dar nu înțeleg, bă, chat, deci eu sunt singur, bă, chat, voi când beți cafea, nu vă vine să vă duceți foarte des la baie? Nu e posibil la băut o cafea tare, ce drept? Bă, frate, dar bine, ai și băut multă apă. Bă, dar cred că n-am băut atâta apă cât a ieșit, sincer. Care este numele serverului de respawn în descriere. Hai să vezi că și fumezi, hai, știu, când fumezi, dacă ai băut o cafea și ai tras din țigară, știu, s-a făcut dop direct, ai dus, l-ai aruncat, l-ai scăpat direct. Dar mă refer așa, through the day, că na, asta se întâmplă dimineața, nu mă refer dimineața. Bă, Xelul nu s-a căcat. Xelul a fost rău, Xelul a vomitat. Nu știu de la ce n-am informații, dar gen, mi-am făcut Caterinca la început, am crezut că poate n-a putut omul să ducă la baie, să dă astea. Dar, nu. Ba da, Jaxi, pentru că este diuretic, cafeaua, bea apă, te usuci, se duce frumusețe. Ok. And Preezy have the issue of lack of economy, let's call it. Yeah, they're broke. Yeah. Este normal, cafea are efect diuretic, ismedic. Păi cât diuretic? Am băut o sticlă de asta aproape de 2 litri de apă și încă mi-e set, ești nebun. Dupree can drop one. I think with this scoreline as well, I think if you're Preezy, you probably want to force buy here. You're still so far back. So they're going for the 7-round comeback to force overtime. All right, that's ambitious, but I like it. Good mentality. Try and get it all the way back. Resimpă la Falcon, s-am pus short și TikTok cu asta. E cauza apei, de-aia beau italienii apa înaintea cafelei pentru a-i simți tăria mai bine. Adică bei apă și pe bei cafea sau cum? Știu că e bine să bei apă când te trezești, să plece motorul. Poor Mouse. Can't even phrase it like Mouse won the map. No, of it's course gotta be Spirit lost it. Yeah, of course. They're the main talking point. They are the main characters currently. Yeah. Minus Roy și plus config. Eroi și gălău, cred. Abană tu. Tu mă băie. Now it's time to see if it's just a Vertigo issue or Donk is washed already. Sure. Well, I hope Vertigo's not. Părerea unde sunt oamenii care acuză? Sincer, mi-aș dori să pice Pera ăștia cu bânie și să-i bată pe ăla în Pera. Ar fi show de pe lume. Trebuie să pice Pera ăștia cu bânie să-i bată Pera, ești nebun. Overwhelming superiority of firepower in the way of Pera. That's awkward as hell. Oh, that's even worse. Atenție. That's even worse. Atenție. Te la chiar membru e bine. Unde mă că l-ai păcălit de la gifturile Richter, nu te mai da
Kind of first step taken here. MSN's going to try and break down as many as he can, but it's going to be very rough. Jaxi, dacă vrei să fii hidratat, să nu mai fii sete. Și de unde ai electroliții, mă, nu dă în apă? Take any damage and is quick to try and react on all tanks and separates them into 1v1 fights. Now it's TMV and Refresh, the only two members left, and it's a sick recovery off the bomb. MSN, mission impossible. He knows the location of both now. He knows one's B main, and he knows one's dark. So now he can set himself up towards Ivy. Oh, this is so committed, and this is a really good position to isolate fights. Cred că s-a grăbit în mobul ăsta, putea doar să-l țină să nu treacă în partea asta aici, to be honest. Tremura mâna aici, ați văzut? The pistols will win the round. Place bolul de lux astăzi. O să vedeți că am filmat reacția mea la mașină. Să fie o lună și parcă am început la noi am filmat, nu mai știu. Tare, tare. Ce văd? Păi stai că n-am început mirajul. Și a făcut cu mouse, jale prima hartă, i-a bătut mouse. Acum urmează miraj. Sodiu, potasiu, magneziu, calciu, ăștia sunt electroliți. Păi iau zinc și magneziu, nu merge, ce ai, merge. Am ăsta, zinc și magneziu. Și rob și-a luat por și am văzut că... Pana mea, este de mici aici, de bun. Rob face milionul pe an, cred. Aproape, nu mai știu cât ai că a făcut anul trecut. 780 de mii, nu știu cât a făcut. Scoreline will read AWP for TMP. Didn't get a whole lot of impact in the first half with the op when he had it. Let's see if the CT side can be a little different. Cât mai e până la Spirit cu mouse? După e românul 1-1. Doar că mai multe major. Pushing forward is Refresh into the attack that's going towards him. He needs to get his utility down as quickly as possible. Refresh will call for help. They're sticking to this one as well. They're coming right through it. This time they're not going to back away. Yeah, this one won't be easy to force them back. A lot of damage done for Dupree. Does end up getting a kill, but once again, Refresh goes down without a single headshot going his way. Poria removes Dupree. All takes balls in the rotation, and a simple call destroys Preezy. Poor Refresh, man. He's had to deal with so much in the early rounds towards the A bomb site. And I mean, Preezy doesn't even want to go for this whatsoever. You can't even blame him. 2v4. Camion might find a lurk. Timing's not with them, but they've already decided to save these weapons. So Para's going to be up at 12. That force buy in the previous round was just a hiccup right back to their winning ways. They've got 6 chances to close out Anubis. I mean, that round really should be the one that breaks the back of Preezy. If you're not able to deal with a straight up A rush where they're running through your utility. Parcă dacă mi-aduc eu bine aminte. Yeah, it's a rough old time here for Refresh has had an especially tough game. Para, map point. We set up next Vertigo, and if we need it, nuke. Ah, Poria ăla e rus, nu e ungură? Sau n-am văzut bine? Dar parcă pe steagă, Poria ăla e rus, am vrut că sunt tot unguri. Ăștia nu sunt toți mă unguri, nu cred că am văzut niciun meci de-a lor, dacă ai idee. Nu sunt toți unguri, ăștia au... Would be very impressive if they were able to mount a bit of a comeback here. It would be. I just think at the moment it feels like Para's shooting just way harder than Preezy, and I mean I hate to distill it down to just that, but some of these tactics have been like really simple. Like I mean that round was just okay. But Poria is nailing shots. He's 22-8. Aaron's having a really good game. A big step up from him. DJL is solid with the AWP. Camion was wonderful DJL e polonez, da. Aron, MSN și Camion, ok, da. Ok, deci nu sunt full unguri, ok, sunt mixare. Mixare, mă rog, mixate, ok. Scuze. He'll slink back through camera into that A bomb site and leave TMP. Ai încercat creatin în sarmale? Jump across. He knows the Camion has got around that. And MSN's thinking a bit of a walk into the A bomb site might be nice. It has been good to him against Refresh, but this time Refresh steps up. Yeah, this one might have gotten away from Para. Some individual fights early on in the map, which we hadn't seen from them so far. Dupri alias Carlo Ancelotti, nu ce ai. Carlo Ancelotti e zonic. Going right through the smoke. Will it work out for them? No.
It absolutely won't. Refresh handles business. If they could have traded one of those kills, I mean, they never would have expected, I would imagine, 3 players at this bomb site. 1 player heaven, 1 player pushed up towards A main, 1 player in the open in the bomb site, but they both split and took different targets. They need to at least trade one of those to give DJL a chance with the op, and 3rd timeout used by Para to talk things over. 5 more opportunities to close out Anubis. I'm going to stare at the cheat sheets. Ronnie Glue. Let's see how deep those sheets go for Para. Conversation being had across the board. They know this is the last timeout they have in regulation. Big conversation between the players as well. Yeah. This was Dupree's opening kill. Individual duel against Aaron. MSN stepped in front of a Molotov to make that challenge happen, and then it was all an easy closeout with a stacked defense from Preezy. În 2 minute începe, ne mai uităm la runda asta atunci la Pera cu Preezy și după ne uităm la Spirit, cum o spune. Good opportunity now to build on this for Preezy. Era mișto dacă băgăm muzică de fundal cu specificul țării în care se joacă. Se ascultă populară, când începe Spirit, cam într-un minut, începe a doua hartă. Why not believe in a comeback? And Dupree spots out that boost, predicts it very well, and tries to take out the foundations. But it is just the 1 kill for Dupree. He'll lock down mid control for the next few seconds at least. Bă, mi s-a zis că s-a rezolvat reducerea mai protein pentru creatină, dar mi-a zis cineva ieri că nu s-a rezolvat, deci nu știu care e faza. It's nice and easy for him. Camion dies outside of B. TMB just penetrates him with the op. These Glocks no longer have much interest in the round. No, it might be a chance for just a longer conversation. Navi s-au calificat. Take a little extra time and just make sure everyone's ready to go in the next gun round. Well, Cloud9 made the major today. Yeah, that was cool. That was great to see. I enjoyed that. Against Vitality as well. Yeah, big scalp. Who was no kind of fluke passage. They had to play against the best. Yeah, everybody talking about the lack of op. Mai poate alt text ăsta. Definitely go up against the world's best. Honestly, that lack of op conversation is like, it's boring to me. It's boring me as well, but everyone's talking about it. Sniper. I guess in some ways it's obviously a fair complaint. Oh, dar adevărat, n-are cine joace sniper la ăștia decât mă bă ăsta, struggled. I think it actually in a way kind of helped them against Vitality, considering ZywOo has kind of, as time has worn on, you know, slowly drifted into the more rifle situation. Yeah. They didn't have an opera who could really out-impact the lack of op on the Cloud9 side, but Boomich today was very serviceable in that department. I'm trying to think, like, there feels like there's only one opera that's really doing very well in CS2, and it's Monacy. Like, obviously, Device has been really struggling. You know, a început la ăștia, mă, chat? I'm hoping we get a third map because 1 minut jumate, hai că mai vedem o rundă aici. And that's kind of sad. That was a weird tweet to see in the middle. 1 minut jumate, mai vedem și runda asta. I appreciate the honesty. I mean, it can't be fun. You went last without winning a map in Katowice, and now you're facing elimination with the RMR. Yeah, losing really never is fun. I'm sure if he starts getting some wins under the belt, but damn, he's starting to have fun again. I don't really believe him though. I bet that Spirit game was a lot of fun to play. I mean, obviously even with a loss, but I bet during it, putting up that kind of a fight, that good of a game, that had to have been enjoyable to a degree. Yeah, probably. Vezi că sound depresiv frumos să șca. Da, șca bine sound, șca bine sound. They're going to beat the shift from the AWP. Dupree spots it out, but he can't do anything to stop it. They don't need to challenge this. They don't need to challenge it, but they will. And that gives the opportunity for a double kill from TMB. Yeah, big shots from TMB. And Camion's inside of the side with a bomb on his back. Refresh, spots him out, stays composed, and DGL now thrust into a 2v4. He's done well to pick up that first, but it's everything needed, and Refresh suddenly is woken up. It's an injection of energy. He's had so many rounds head in his direction. He's like, ok, ne mutăm la meciul superior. Hai să vedem chat. Deci, a zis că Spirit ia harta asta, nu? Vreau să mai pun un sondaj, chat. Mamă, 1000 de voturi dând 4000 de oameni dormiți pe voi, ești nebun. Câte fraguri face Dom pe Miraj? Peste 20, sub 20. Dacă face 20 în cap, unlucky.
Initial grenades, do they commit off them? Time will tell. Molotov down towards Dark, and Roland to strike first, but it's going to be Dong to crack things open. Molotov is so worth it. It stops Jimmy from being able to play around the corner there. He's forced into the fight, whether he wanted it or not. Chopper jumping into the fight and taking down Toshi, and a goosh onto Brolan. They're getting the bomb planted on the other side. It's starting to fall apart, but they're still alive. Mouse not ready to surrender the round yet. It looked like they were. The dualies now being put into play. And it's all on the captain of swinging to the middle. They know it's going to be a long time before Sui can easily defuse the bomb. He doesn't have a kit, so yeah, you can see he's looking for them. He's trying to find them, and now that rotation for the middle, I think that is the ace up the sleeve. There's nothing you can do about it. Dacă faci 20, câștig eu, nu? Times it to perfection. Aoleu. Zero chance of winning the round. Aoleu. Technical execution here on the T-side pistol. We saw a plethora of utility expended towards the A side. 3 smokes, multiple Molotovs, bombarding the site with flashbangs as well. Managed to hit their opening frags and seemed like a pretty foregone conclusion for that stage. Nice pistol victory for Team Spirit. Begs the question as to whether we'll see a force by in the second. I doubt it. Mirage is just like one of those maps that just doesn't really make sense. 12-10, interesant. The MP9 is not super effective here. You'd be looking for Desert Eagles instead of 5.7s. I think this is the better call. Bring out a Zeus and see whether you can have any sort of impact here as they take pretty much zero investment. He dodges the nade. He's a little bit far away. Yeah, Magix will be able to pick it up. No problem. But we appreciate the effort nonetheless. It's always fun to see when it does work out. A little bit of adventure towards the catwalk position leading into the middle from the V-bomb side. As the USPs are just falling one by one. With Toshi left alone. Just a question of time before they find him. He's playing a little bit of hide and seek. He's having a good time inside of the smoke. I think he's even smiling a little bit. But only for a second. Nu m-a putea Donk, nu m-a putea Donk. Dacă a intrat simplu la tine pe ăla, te pup, rege. Te pup, rege. Poate Shiro peste 2 și că avem Shiro, da. He's really rediscovering what it's like to play Counter-Strike at a high level. Yep, looks relaxed, looks poised, getting the job done. We are going to see M4A1S across the board here. There's been a few missed window smokes this tournament, not going to lie to you, but that one is spot on. They still happen, don't they? It does. This tournament especially, there's been some questionable nuke outside. Chat, ieri am făcut 7000 de like-uri, credeți că am putea să batem recordul astăzi? Cu 3 ore mai puțin? The preparation has been so good for Mouse. They seem to have a counter to whatever Spirit have been presenting. Nice opening frag and the aggro. 16-0, da, 13-0, cât a zis lui. 13-0, frate. Towards that connect up. Got a 5 versus 2 scenario. Chopper, Shiro. This is their bonus round. They came in with Mac 10s, but they've done 0 damage. Great call from Shui. As soon as he swings on the corner, you could see the Molotov was in hand. Poate dacă treci la mine. Nu, mă, nu, dacă vor băieți să dea, e bine și așa ce ai. 6500 like-uri, enorm. E bine și așa, dacă vor băieți să dea, dacă nu e problemă. Om face noi harta asta și următoarea, că zic că bați Spirit aici, om face noi 7000. Ieri am făcut 6900, ceva de genul, 7000 în cap. Am așa și s-au mai dat vreo 200 de like-uri după. Gen post. Offline, cum ar veni pe offline. Would do very well to find this first kill. This is the most likely of the ones he would find, but bomb goes down. Looks like it's another flawless round, this time in favor of Mouse. There will be one being taken down, but Mouse are on the board, 2-1. That was the bonus round, the Wanders. We had a couple of Mac 10s in there, a couple of AKs to Galil. Great discipline on Mouse. Teamspeak au coach pe una. 2 versus 5, but they're just completely still. Ai de 7000. Bă, avem 6610 dacă mai jucăm, dacă se mai joacă aici încă o hartă. Da, n-ar fi sus. Întrebare, tu n-ai membri care îi dai muncă cu mare Hevonache? Nu cred. Nu cred, stai să văd, dar nu cred. Jimmy back in towards the B bomb site. That's a special setup. He was there to all those A steps with them. A fost la un moment dat o chestie de asta, un bug, nu știu dacă a fost bug sau nu știu care a fost faza de puteam să dau niște membri de ăștia gratis, dar nu... Te pup, Denis, mersi de follow. Denizeu și JDKNSH are nume de hater. Chip damage towards Zontix, but takes quite a lot himself.
still willing to take part in these fights, though. Torji, next up to the chopping block. Find the first and get dinked in the process. Everyone's getting donked out there right now. Torji, wide swing once again. Maintains somewhat control. 3-on-3. We have got Magics behind enemy lines right now. And Shui is none the wiser. A little bit of a hard attack for him, I'm sure. Magix has made his way so far under the map. And he's going to clear it. Look at what he's doing. Molotoving, grenading. He gets the kill. That's pretty disgusting. That's going to be the round. Yeah, nothing Brolan can do. He knows it. Great return to their winning ways. Team Spirit at 3 players. Mamă, ce a făcut? Ce a făcut Magis ăsta? A luat și kitchen-ul și s-a dus direct pe cuții să-l omoare pe ăla. Now gun down maneuvered. And it will be chopped to close things out with the Khalil. Fantastic return to form here. Mouse are going to be struggling. Their finances going forward now. I think this might be the first tactical timeout to discuss their din prietenii tăi care trebuie să-i dea kick-ul Magis? Liviu, da. Liviu nu... Liviu nu are multă școală. 1900 in particular for Brolan. Doplan ce mai face? Cine? Disco Doplan? Mamă, de când am mai auzit numele ăsta? Vai de capul. Sabotage your finances for the rest of the half here. I think this is like 5-7s. Maybe a single M4 in the mix. Yeah, gotta be Masaj faci băi Luxerchion. Game on the CT side. I mean, yeah, it's an economy that can spiral out of control. You want to see Toshi with the AWP, right? You want some real cash behind this CT defense. I will say it's a good read in the last round from Spirit because they recognize how many people from the CT side were towards the catwalk, and when that's the case, there can't be much of a defense inside of the B bomb side. So Magix just sneaks his way through. Yeah. Overall good read of the situation, really. A câștigat pe era 13-11, ok, interesting, o hartă luată versus Prizi, hai să vedem dacă reușești să-i bată pe ăștia, ești nebun. Mie mi-ar plăcea să joace pe era ăștia cu bănâie, sincer. Dar nu, e că ar fi bine pentru bănâia aia, că cred că i-ar bate. Te pup, Iagal, mersi frumos de 5 euro. Thank you, sir. De când ai ieșit Călin Donca din pușcărie să joace CS, boy, frate, suntem și noi live aici. But now, very tentative approach. Team Spirit want to hold on to this lead. It should be a comfortable round with no Kevlar on the CTs. Sui's so aggressive here with the deagle, like he's pushing them back. Are sound rating mai mare decât Dong la rămărul în momentul ăsta? A bold way to play it. Pa bune, regele sound. Worth noting dropped outside of the A bomb side, so if somehow Spirit had a little bit of if Mouse had a bit of a read on that. La Fantasy la tine în liga, azi locul 300, speranța mare ultima. Bă, ca să fii grav la Fantasy, cred că trebuie să nimerești cumva jucători de la echipele care se califică 3-2, cred, și care joacă multe hărți cumva, știi? Adică să nimerești un jucător care se joace mult și bine, nu? Cred că asta e schema. Că dacă el joacă mult, îți dă puncte pe ce joacă el, știi? Nu? Că dacă prinzi echipul de doar se califică repede 3-0... Oh my, the Desert Eagle will strike first, upgrading to the AK-47. Zershin with a slight chance here to have massive impact. Thankfully, though, Magix will scramble away. They've already occupied the B bomb site. That should be all she wrote. Sound 1-23, Donk 1-21. I know my god. I know my goat, ești nebun. Ce booster, că n-am mai pus niciun booster aici. Gets himself another kill, but they are going to find the AK eventually. Magix rotates back in towards middle, trying to make sure they can't pick up that AK-47 as Brolan does scamper away with it. Yeah, I guess it must have fallen back down, or he's got really long fingers, I'm not sure. Pe mi zice Opor Donk. Mi zice Opor Donk și de la Nexus toate au jucat mult astăzi. Păi, ha, da. Donk a jucat prost, adică și eu l-am luat pe Donk, dar trebuie să dea drumul la brațe să-mi dea puncte, ești nebun. A jucat bine rău prima dată, dar după următoarele două hărți, Donk ai luat minus la el. Da, mă, dar au pierdut versus Spera Online, nu cred că pe ăla ni bat bănăie. De fapt, nici până ăsta n-am jucat foarte bine, dar au avut așa, se vede că au niște experiențe și asta. N-am s-a părut de nebătut bănăie ăștia, nu știu. Residual weapons and you're suffering from success of your first two rounds. You barely dropped any kills and you have Galil's and Mac 10s up against a fully equipped CT site. Dacă bate 3-0 există padding points, ce? Unfortunately didn't work out for them, but that's the only round they've dropped. Hai cum șobolul ăla de Magix face cumva și tot în spatele lor, ajunge. I'd like to see that. Looks like we're en route. I feel like we deserve it. This is turned into a really good matchup, and everybody wants to see Team Spirit tested anyway because it's been such a magical run for them over the last couple of months. So
You want to just see what's going to happen next, really. It's become a captivating story to the Counter-Strike community. Bă, ideea e că pana mea zic că o să joace bine Dom în continuare, dar e vorba că a jucat 2 vertigo-uri și nu prea merge treaba vertigo, e clar. E clar asta. Long time to be there. Smoke's going down towards window once again. I feel like normally if nothing happens, you have 20 seconds, you call for some sort of evac. It's not ideal. Smoke on top. He's missed another shot, but he gets it finally. Magic's going down, and Sui really is. Mamă, i-au ținut în 3 oameni să iasă pe mid. Ușor concentrat de la mouse. So crispy from Shui. I don't know how Torji gets the kill there. Through the smoke, like out position, like receiving a lot of bullets and damage. It's really ugly, wasn't it? Yeah, it looked like I was getting ready. There's no way you can get out of this one. Shui will have to find that kill underpass, fend them off towards top middle, but no, they drop nothing. Yeah. Shui with just such a clean spray towards top of middle, double headshot. Deci de 2-0, nu e exclus, dar 5-on-2. bine Spirit momentan. 4-1. Surely going to be the second round here for Încearcă aici oare runda? Nu încearcă. Yeah, they're saving up in the palace. It's where the little throw pillows are. Yeah, like a little, you know, it's a relaxed place. It's really where you want to be. It's probably the most beautiful part. Ce jucători sunt mai experimentați de la mouse? Bă, you could lay down and have a little Brolin e experimentat. Torzi deja are multe meciuri. Și restul sunt venite de la academic. Serpion, Gimpat, Tsiuhi, mă rog, și Tsiuhi are deja experiență acum, Dana. Dar nici mouse n-au cine știe ce rezultate. Adică în afară de Pro League-ul ăla unde au bătut pe Navi, unde au bătut pe Navi în finală, în rest nu prea au avut așa prea multe rezultate mouse, dacă mi-aduc eu bine aminte. Adică sunt constanți acolo, de-aia sunt top 4, top 5, adică n-au rezultate rele neapărat, dar nu mi se pare că sunt momentan trophy contender. And now, Mouse know this is the very important round. They win this, they're one step closer to tying up the game, and they will officially break the bank. De 1 save best of 3, nu. Doar la 2 înfrângeri sau la 2 victorii. Adică best of 3 se joacă la 2-0, 2-1, 2-2 și la 1-2 și la 0-2. A few concessions to be made. CTs with an AK amongst their ranks in the hands of Zershan. So it's e cu începători și bat pe ăștia, dar nu contează, bro. Mouse se gândește că pentru Mouse a fost când au pierdut la close qualifier Mouse, de exemplu, de abia s-au calificat la 2-2, a fost mult mai stresant și mai dificil și mai intens decât ce joacă acum cu Spirit, unde au 2-0, stau pe spate. Mac 10 coming out as was quite interesting, isn't it? Don't know if I was expecting that really. Bă, Astralis mâine joacă meci de eliminare, adică o să fie show, ești de bun la Astralis ăștia. Mâine joacă de eliminare Astralis, deci nu știu ce să zic. Smoke going deep, flash going close, but Torshi able to find a kill on Donk regardless. He's put out of the round here. Back into a 4-on-4 we go, and you can see Shiro, because of that distance, he's not thinking about the close range at all. Will end up going down, and that's a massive issue for Spirit here. How do they bring this round back? Mă, dar citesc pe Donk ăsta ca pe o carte, ești de bun. Au găsit counter-ul, mă. Îl aruncă pe Donk în aer și e gata. Taking territory away, finding advantages. Can he hold on to them though? Nice Molotov. With 40 seconds remaining. This is beautiful. Brian still has an HE. They've got the bomb at the ramp itself. It's down to Chopper and Zontic to try and take it back. And Brolan's going to be baiting in Shui, who's playing a fantastic game right now. The dink might be enough. That's a guaranteed conversion. Chopper now, not known to be an AWPer, will have to make this one work. The grenade will be deployed. That will be his cue to swing. And it doesn't quite connect. Nothing he could do. And Magic's, zero chance of winning this, but maybe he can make it expensive. Not to be the case. A fost interview sound acum vreo 5 minute pe stream, bă? Ok. Ne uităm dacă e. Yeah, keep it up, baby. It's actually such a disgusting play they make, doubling up on the A. Ne uităm la pauză între hărțile astea, dacă va mai fi pauză. Toți că ne mă duc până la baie, că așa e diuretic, nu? In Spirit's mind, that's a third place. See, Brolin gets this kill, so then he sticks around and kills in Sui. Why would anyone check it? Like, there's no reason for Sui. It's so sick. The same play, just a different variation of it. You're right, and that's a very significant round. That's I would be so mad if I was Spirit. I'd be like, my God, like, why are there 3 people basically playing towards the A ramp?
Exertion's going to be taking down Donk and some nades to follow. They can kind of read the economy. They know that there's a chance that speed is going to be the key for this round. All right, grenade around the corner. My God, they're hunting them down. They're not even letting them set up. This is so aggressive. Yeah, well, he had the MP9. Didn't necessarily want it for the next round, so just wanted to get this one over and done with here. It's going to be Jimmy slipping around the corner, closing things out. We tied the scoreline up to 4-4. Mouse are alive and well, looking to book themselves a place in the PGL Copenhagen Major 2024. The map of Vertigo already under their belt. A fantastic team performance. And now a resurgence here on their CT side of the second. Could they 2-0 it? We haven't had that Donk moment yet either. It hasn't arrived yet, Anders. He's had a couple of nice kills, but he hasn't had one of those jaw-dropping, unbelievable sequences. It's a donkless game so far. It's a donkless game. And we're going to go for an A execution. I feel robbed. Oh, it's coming. It Don't worry better about be. that. Swantix clearing out, but there's a double setup on the other side. And I think he shot right between them somehow. He's out. Org put under a little bit of pressure here, but rotation's happening quick. That's doing from the high ground. It wasn't Roland running. I thought for a second he had the headshot. Oh, grenades down the defense. Oh, wow. Impenetrable at this point in time. Dude, this is looking super sick. It is. You couldn't ask for much more. Like, Shuey, he gets taken down in the end, but information garnered. Absolutely rock solid A defense here. It's changing the stance up each and every time, and it's that double palace setup is really potent. They're not handling it well whatsoever, and they're just sprinkling it in every 3 rounds or so. Then they're going for the bait and switch at A ramp. That is changing these setups around, and it's sending Spirit into a spiral. Nothing you can do. Zontix doesn't expect that challenge to come through. He's already experienced that a couple of times. And then repositioning. 4 players on the CT side, just absolutely mowing them down. Stealing 3 AKs as well on the CT side. So much firepower that they're going to have to work with. There's no plants going down here. So bear in mind, it was the pistol victory for Team Spirit. They went up 4-1 to kick things off, and now giving up 4 rounds in a row. And actually offers up the lead to Mouse. They've gone 5-4 here. What a fantastic performance there. Așa prin drag-uri vreodată Jackson filmez cu... Am pus modul ăla pe TikTok, mai ăla cu Liviu, altul nu mai am. Ton of money here. There will be no further ecos required for Mouse. Too much cash, if anything. Juggling around those grenades, trying to get the most they can out of this next buy. And can you imagine, Henry, the fantasy pick players that have Donk on their team? How mad everyone is at the moment. I don't even think you could. He's like 260k. Like if you're going to pick on your team, like you had to have some n-au câștigat Katowice fără să piardă o hartă, sau ce vrei? Vrei să câștigi toate concursurile? Hai liniștit că nu mai câștigă nimeni toate concursurile. Uite, pe Vitality au bătut Cloud9, pe FaZe au bătut o grămadă. Nu e chiar așa. Plus că nici aici nu e gata, stai liniștit. Nu, ce e 5-4 gata, e 2-0? Poate să întoarcă Spirit. And Jimmy mowing them down. Just when it looked like they had a point of entry, it's snatched away! Oh no, Jimmy misses the spray! He thought he killed him. He instantly rotated on to the next target, but it wasn't the headshot that he was looking for. Oh, this round is now in question once again. Zontix on his own. Bomb still not planted. Eagles come out. The hand cannon trying to see if he can finish the job. He's got no bullets left! Oh, he had to reload! They lose the round anyway, in spite of all that work on the Spirit side. It's not quite enough. Oh, no plan hurts the most. Because now, you got maximum loss bonus. That's $3,400 per player. $800 would have made the difference. It really would have done. He would have had a nice, strong buy here. They had to get the plan down at the very least. It's designed by Brawler from Spawn. Speculative spam. This round had it all. Absolute pandemonium ensues. But it's Shuey closing things out here. And as they're force buying again. They might be throwing this game away. Yeah, 3 Galils, 1 AK and a MAC-10. If they don't win this round, and there's no plan, it's the same setup once more. These are some audacious calls from Team Spirit. They will not have the firepower to close this one out. So what's the play? They have got the utility, but up against the CT AK-47, that's a real problem here. Yeah, and even Brolan with the Orc as well is a great weapon for this map. I'm starting to get really worried. Spirit with the continual force ups. 7.000 de like-uri doar pe Drake, adevărat. Firepower that you would otherwise have, so we'll see if it's going to come back to haunt them. Smoke in the mid window.
They are worried about the CT aggression, and for good reason. There's been a lot of that thrown in from the Mouse side of things, so they've sticking around waiting for it. They've conditioned them very well in multiple parts of the map here, whether it's from Palace, top and middle, B. Bă, ideea e că și care treacă, voi nu înțelegeți, discuțiile astea există despre Donk, pentru că el a jucat foarte bine un an întreg în spate și pe lângă asta, când a debutat la Tier 1 cu echipa asta, mă rog, la cel mai mare concurs pe care l-a jucat până în punctul ăla, a făcut cel mai bun turneu pe care l-a făcut vreodată cineva. Asta nu înțelegeți voi. Ați înțeles? Vorbim de cel mai bun turneu pe care l-a făcut vreodată cineva. Zontix toying with the smoke, sets up the human shield as they try and get this C4 down. Exertion's joining as well. It's not just Jimmy any longer. Zontix is dead, and next up adică discutăm de alte chestii. Vorbim de ăștia, Simple, Zivu, Nico, nimeni n-a jucat vreodată atât de bine la un turneu cum a jucat Donk. De asta se discută atât de mult. N-a zis nimeni că e GOAT, că nu știu ce, că d-alea. Dar din nou, e o chestie pe care n-a mai făcut-o nimeni de când există counter-ul ăsta. Nu, Nico n-a avut același rating în turneu și oricum a avut jucat 5 hărți și a pierdut turneul respectiv, nu l-a câștigat. E diferență foarte mare. Nu se compară cu ce a făcut Donk, care a venit de la play-in și i-a aruncat în aer. Good night, Shiro. Another misplay. Giving himself up for free, but that's... Mamă, dar arată rău harta, bă, pentru Spirit. Nico n-a făcut 1.70 de acolo, mă, ce aveți, ești nebun? Ce filme aveți? Nico a făcut 1.30 de acolo. Nu, la 1.70 ăla nici măcar n-a avut 1.70, a avut 1.50, ceva de genul. Era comparație înainte de finală. Chestia aia. Da, n-a avut 1.70 Nico niciodată. Păi și cât a avut Donk? Păi, da, mă rog, lăsăm la o parte 2015 când se juca Macarena. Era alt nivel la Tier 1, dar lăsăm la o parte, ești nebun. A avut 1.70 la New York. Păi și câte hărți a jucat? 5, nu? Mamă. 4-1 down, and then clean 7 rounds in a row. Unbelievable. What happened? Mouse, I mean, you said it at the start. Those double pushes into the Palace, they just look so well read right now. They look like they've studied up. They know exactly what Spirit are coming up with. They're aggressive when they need to be, and they're passive when they need to be. It's a really beautiful counter-strike that's being pulled out here from Mouse. The underdog in this one, fighting the champions of Katowice, and it's worked out unbelievably well for them. I'm actually so shocked. I was worried this was going to be the other way. I was worried that we're going to watch Spirit roll in today and Donk just completely flatten another team. 1.74 rating în 5 mape. Da, da, asta e rămâră, nu e locul întâi aici. Doar de calificare. End it here. Last game of the day. And it's delivering right now. Mouse are delivering. 8-4, second half. This is a sick performance. Really enjoyed that CT half. Had absolutely everything. I think the main word for today, the headline for Mousepad is preparation. 7 mape, 1.70 New York, 2017. Still, diferență foarte mare în competitivitate. Counter-strike on their pistols, just knowing exactly what they're up against. As we do see this B bomb side of scrutiny now, incendiary. Nu se compară, tot e cel mai... Nice clean kill to open things up here, but Magic with 2 bullets left. He will do very well to get even a single kill. Yeah, I can't believe he actually got away with that one. Zontix is a fantastic start to the round, but it is still a 2 versus 3 here. Spirit clicking them away now. We've been waiting for over an hour for him to get warmed up into this game, and finally we see a glimpse of it. We even said his name. Really at all. Axia Face, în 1 year. Da, nu se compară concursurile între ele, că e mai prestigios Katowice, plus că e mai competitiv. Nu e vorba că doar eu am dreptate, că nu am zis eu chestia asta. Este toată lumea la unison. Dacă tu ai intrat aici pe Steam și ai mania în persecuție că doar tu ai dreptate, din nou, ce a făcut Donk la Katowice? Bă, n-am nicio treabă, n-am nicio chestie cu Donk. Nu că nu mă doare în fundel sau ceva, că e un jucător super bun. Dar ce a făcut el la Katowice este cel mai... E ceva mega wow, ultra wow. Despre chestia asta se vorbească mult timp de acum încolo. Până acum este cel mai bun concurs făcut de cineva ever. Din nou, ever. Adică e super important. Yeah, I think that's respectable. So far, from a leadership point of view, Mouse just looked like such a well-drilled team. If you have anything you want to talk over, then why not do it now?
Make sure you have a good read on everything. You can see on Shui Cam. Yeah. Delegating. Orders of the next round. Discussing ideas. What's going to be their next move? They won't have the luxury of the Torji Orb, but they will have AKs, 47s, and buckets and spades. They'll be absolutely fine. Chopper just have the dualies? He's got no money, or he surely has something else, right? He must have dropped for Shiro, dropped him in his MP9, so his money's strong enough, and he'll give the MP9 back, and he'll buy the orb. You figured it out, Henry. You are a detective, aren't you? That's good. Actually, it's a very smart move, isn't it? Yeah. It means that Shiro can farm cash with the MP9s. Every kill he gets is $600, right? He keeps his money strong. So, it does make a lot of sense, and you want these SMGs to be farming the cash. See if that's going to work. It's actually getting a little bit weird out there for them. Dinks starting to arrive, but well handled. Crisis averted. Maybe a second kill available. There it is. Okay, a little bit more expensive than you might like there, but still, they'll take it. No bomb planted, though, for Mouse. Still, they'll get a nice, healthy buy going forward. Very important moment here. Mouse if they can live through this first buy round here, Spirit, I think the game is back on. Then we're fighting once again. Spirit obviously hoping to bring this to a third map on Ancient. I'm hoping they will. I really want to see them battle it on. Just turn into a much more exciting game than I was expecting. So let's keep it up. 6-8. And the first buy round coming in here for Mouse on the second half. So AKs have been brought out. We do have that Shiro AWP. He did get the one kill with the MP9. So like you said, la tine, uite la orice discuție, ai o părere, trebuie să stai în picioare. Păi, am părerea mea, dar asta nu înseamnă că, bă, dacă te uiți de mult timp la mine, ar trebui să vezi și ar trebui să realizezi că de foarte multe ori am zis, da, am greșit. Sau de foarte multe ori am zis, bă, e posibil să n-am dreptate. Sau de foarte multe ori am zis, bă, da, aveți dreptate, nu mi-am dat seama. Dar dacă în ceea ce privește counter-ul și în ceea ce privește facts-uri, că aici nu vorbesc de după părerea mea este, nu, după părerea tuturor aici, nu e părerea mea, înțelegi? Aici asta nu este o părere, în cazul care nu înțelegi. Este un lucru care e gata, s-a notat. Ce a făcut domnul la Katowice, de departe, cel mai bun lucru făcut vreodată, cel mai important și amazing turneu făcut vreodată de un jucător. Și atât. Nu e după părerea mea. Aici, e după părerea tuturor. De-aia se discută atât de mult despre Donk în momentul de față și de-aia toată lumea vorbește de Donk în continuu. Pentru că e ceva mega wow într-un punct în care counter este foarte, foarte greu și se joacă foarte corect. Magic's back here, the MP9. Always gets stopping power and a headshot. Pulls out the pistol finally. He's hunted down, but it might have been too late. Shiro shows. De ce băiatul de pe primul loc de la Fantasy l-are numai pe regalii român, nu trebuiau doi? Nu contează că nu să ia. O să câștige. Regulile au fost clare, 2 români la Fantasy. Cine nu are 2 români la Fantasy nu o să câștige. Adică nu. Da, chiar ce a făcut e istorie, nu e părerea mea ce în care trebuie să rămână și sunt eu și așa, este pur și simplu facție, atât, nu există discuție. Clar, comparabil turneul lui Nico, dar nu e comparabil, nu se poate compara cât de competitiv era și atunci, atât tot. Statistică. Da, și statistică și luând în considerate și contextul și tot. Că nu vorbim de 2015 New York unde au fost câteva echipe bune, mă rog, și ăla e un turneu important, dar nu poți să compari cu Katowice, unde toată lumea și-a dat tot ce a avut mai bun. Îți dai seama, adică... Deci și are până la spate și Raga... Poate au alte scaune acasă sau așa s-au obișnuit să se joace... Raga, de exemplu, doare spatele și de-aia ține perna la spate, știi, să-l ajute să stea mai ok, e mai relaxat. La cum joacă acum apare fără întâmplare, bă, până acum, real vorbind, singurele hărți pe care le-a avut rele Donk au fost... Adică a jucat 2 hărți rele pe Vertigo, corect, fair. Prima hartă a fost insane, a avut 2 ceva rating pe prima hartă, din nou insane. Dar o să vedem aici ce joacă peste ăsta, că pare că e întors Spirit. Ce crezi că a decăzut NA? Bă, în primul rând a crescut foarte mult Valorantul, adică streamerii aia Gentaric și aia care erau așa, s-au mutat o perioadă, o parte din ei și pe Valorant. Au dispărut streamerii mari de counter care făceau stream cu counter la început, gen
Nothing, Hiko, Mo, adică nu mai ai fanbase-ul ăla de jucători pe care l-aveai înainte, știi? Stewie care și-l făcea stream și, înțelegi? Adică acum singurul streamer din NA care face counter e Flom. Și în rest jucătorii de acolo, adică Elise ăștia, da, îi știi, îi urmărești, dar local nu mai ai hype-ul ăla care era atunci. A pus să-l clip despre navei? Nice. They've done some damage in that last one though. Pernai pentru meciurile cu VP că te mai ia somnul. Da, știu că face stream, dar rar și nu la nivelul la care... Păi da, Tari care mulți are la Valorant, da. Era și Raud care bubuia cu CS-ul și toate, adică erau multe chestii care... Era altfel scena. Și mă rog, ideea e că lumea făcea foarte mult stream atunci pentru că se făceau și foarte mulți bani. Pentru că se plătea foarte, foarte bine counter-ul în perioada respectivă. Până să se reglementeze asta cu skin-urile, să se pună trade-hold-ul ăsta de o săptămână, se rulau foarte mulți bani pe site-uri de-astea. Erau foarte multe cazinouri de-astea de counter, unde aveai rulete, criptouri și tot felul de rulete și jocuri de-astea pe care le găsiști la orice casino și site-urile astea te plăteau foarte, foarte mult, extrem de mult. Adică cele mai părnaie site-uri aveau profit 100.000 de euro pe zi, adică sume de-astea colosale, adică și pentru că se întâmplau chestiile astea, toată lumea făcea stream, că toți aveau parteneriate cu site-uri, cu de-alea, se dădeau și țepe și a fost o perioadă neagră, să zicem așa, din 2015, 16, 17 până s-au reglementat lucrurile. 5-0 prizi? 5-1 văd. Da, și atunci probabil după ce s-a oprit cu chestia asta și a început lumea să nu mai facă atât de mult stream cu counter-ul, s-a cam dus SN-ul. Ce mă, ce bani se rulau acolo, era ceva... Completely uninvited here. Sontex with the grenade on top. Not a single casualty on the Spirit side. Da, plus că în America sunt populare alte jocuri acum, Call of Duty și asta din cauza streamerilor de astea de la Face și care mai fac stream pe acolo. Se joacă mult Call of Duty, Fortnite, alte chestii, știi? La ei sunt jumping on the hype, adică acolo tot ce apare un joc, se joacă unul, se joacă tot, știi? Adică, na. That's a lovely shot himself, but Torji, nothing he could do. Drop the AWP. Magics will recover it. They've got a ton of AKs now on the CT side. They are flying high on the CT side of Nuke. Team Spirit recover from the 8-4 deficit with 5 rounds in a row. Magix has 19 kills, Henry. He's killing up. He's absolutely come alive on this one. It's pretty sick. And they just need a couple of more rounds here. They're going to be good to go. Shadow showing. Shiro not going to miss this shot. A grenade on top to take down Jimmy. The bomb plant looking very unlikely at this point in time. It's another HE. This time Broland the one to receive it. And I think Exertion's made a bit of noise, but it's not the bomb on his back here. He can't even just get a kill and get the bomb planted. That was on the other side of the map. So yeah, it's good. A little bit of damage. If you could do more, I'm sure it'll help improve the moods on the mouse side. But ultimately, should be no way to win this round. Say no way. This is just so locked in. So poți da link-ul și eu Fantasy cu 2 români pe o ligă separată, că nu am fost de la început. Nu mai ai ce să mai faci acum cu 2 români. Că a început deja asta, nu mai poți să faci Fantasy în liga asta. Și dacă faci oricum nu mai ai șanse să câștigi. O să fac Fantasy la Blast. Și la Blast acolo vedem ce regulă punem. O să punem regulă la Blast, cred că tot 2 români, sincer. Adică să fie echipe cu Regali și cu Volt, de exemplu, la Blast Showdown. Știi că o să fie Regali și Volt acolo și o să punem regulă să fie ei 2 și alți 3 jucători. Că până la urmă, nu contează regulile astea, că e evident că toată lumea o să pună aceiași de jucători și mai departe fiecare își face talentul. Dar din nou, băiatul ăsta care e pe primul loc la Fantasy, dacă el nu are 2 români, nu va câștiga locul 2 sau locul 3 sau locul 4, adică va câștiga prima persoană clasată cu 2 români. Nu contează, poate fi și pe locul 10 persoana care are 2 români, dar restul cred că au 2 români. Bă, din nou, adică hai să-ți mai spui gameplay cu care probabil ești fanboy Nico. Donk ăsta a jucat 12 hărți la Katowice și 3 hărți la Katowice play-in. Sunt 15 hărți unde a avut rating, la play-in a avut 1.64, la Katowice a avut 1.70. Nu poți să compari 15 hărți de rating 1.70 cu 1.70 lui Nico în 5 hărți, da? Adică nu poți să, sau 7 hărți câte a avut, nu poți să compari, pentru că, mă rog, din nou, nu se poate compara perioada, că era un mai ușor cantor atunci. Da, e mult, n-ai ce să, adică doar așa că aceeași cifră, 1.70 ăla, dar e dificultatea e mare rău de tot.
Adică mi se pare mult mai greu de făcut, de exemplu, ce a făcut, uite, Ime la Major, de exemplu, sau Zivu la Majorul ăsta, decât ce a făcut Nico la AS în New York, din punctul meu de vedere. A couple of milliseconds there, and Chopper looking for the double kill. Isn't that huge impact here on Mirage, but that could be enough. Does he set Shiro up? Apparently not. There it is, the first round for Mouse. Mamă, ce bani au, sperit, mai au un combai, două de fapt. 3 players will survive. Money is going to be unbelievable. Și la Zivu acum ce face la rămârul ăsta nu poate să intre în discuție cu alte turnee, pentru că nu e turneul în care e locul întâi aici, doar te califici și gata, știi, adică, na, maxim joci 11 hărți, să zici, dacă pierzi tot, adică dacă, nu știu, pierzi primele 2 meciuri și revii de la 0-2 și joci toate hărțile, atunci joci 11 hărți, dar probabil o să joace 8 hărți, nu. Because if Magix is live at that shadow position, then anyone coming out of the connector, instead of fighting towards Dacă nu putem compara 2016 cu acum, nu putem nici afirma Dom cel mai bun ever. Păi noi nu discutăm acum. Deci ce nu înțelegi gameplay? Mamă, dar chiar îmi pare că ești bătut în cap rău de tot. Nu vreau să fac prost, că pare că nu înțelegi pe ce. Noi discutăm despre faptul că Donk, până pe data de 20/2 2024, a făcut cel mai bun concurs care a existat în Counter. Vorbim de acum în spate, nu vorbim că e cel mai bun jucător din lume, că nu are cum, nu avem cum să discutăm despre asta, că se joacă de o lună la tier 1, da? Vom vedea la sfârșitul anului dacă e cel mai bun jucător anul acesta, dar din lume nu putem să discutăm primul din jocul nou și în al doilea rând la CSGO Simple a fost cel mai bun jucător, da? Nico a fost, de exemplu, cel mai bun rifler de la CSGO. Dar până acum, luând evenimentele și având în vedere cât de complex este jocul în momentul de față și cât de bine joacă toate celelalte echipe, nu doar 2, 3, 4 care erau în perioada respectivă, nu se poate compara ce a făcut Nico cu Donk. De asta spun că e cel mai bun eveniment. De acum în spate, înțelegi? De acum în spate. De-aia și ce au făcut Messi și Ronaldo e incomparabil cu ce făceau Pele, Maradona și așa. Că nu poți să-l compari pe Pele cu Ronaldo la goluri, dau un exemplu. Când Pele a dat, nu exista offside la ei. N-a zis că pentru momentul respectiv Pele n-a fost wow sau n-a fost un jucător senzațional. Dar nu poți să compari, pentru că sunt perioade diferite unde fotbalul era mult mai lejer. 3 versus 2. I can't believe Mouse have found a way back into this round. And actually with a one-man lead. Zertion's got the bomb though. Oh no, he does not. That's an incendiary I saw. It's fine. Yeah. I was going to say that would be the worst place for the bomb to be right now. Because you have the crossover and Jiro's crosshairs there. But this kill will decide it. Zertion could have closed out the round there and then. Now it's back on. Retake certainly possible. Kits available. 2 versus 2, Jimmy. E vorba de jigniri, că ți-am zis că nu vreau să te jignesc. Deși tu ai început-o cu de-alea, că domne, tu ai doar părerea ta și doar ca tine și ca alea și ca alea. Tu ai început cu un mic atac, înțelegi? Eu ți-am răspuns și am încercat pe cât se poate să nu te jignesc, chiar dacă ți-am explicat de 4 ori același lucru. Dar poate, uite, cu ocazia asta au înțeles și alte persoane. Atenție. Atenție. Vezi că se joacă la perea cu Prizi acolo, ești nebun. Agonizing there for Mouse. It felt like they had that one in the lock-in key. Shiro, how does he win at that duel against Brolan? I don't know. He outpositions him, swings at the correct time. Shiro wasn't scoped. Nu, dar Valve n-au zis niciodată că nu e pick advantage. Valve au spus că au mai redus din pick advantage, adică este pick advantage, dar nu mai e la fel de mare. E aproximativ la fel cum era în CSGO. În CSGO, da. 11-9, one more for map point to take us to Ancient. There will be a buy. Mouse still with a strong loss bonus and the bomb getting planted here. Need to find double digits as they chip away the Team Spirit resources. Another tantalizingly close round goes against them. We have got that final timeout used. No timeouts available to overtime at this stage. The players will be by themselves. They'll be coachless from here on out. Da, s-a terminat giveaway zilnic. This is getting pretty tense right now for Mouse. There was a chance that they could have won it, like you said, there in the window, the 2 versus 3. There's been a lot of opportunities, but Team Spirit are showing incredible tenacity, mental fortitude here, even with a couple of their star players. Nu știu dacă va pleca Simple definitiv, nu știu. Depinde de multe variabile de la Major. Pe Major o să vedem ce s-a întâmplat. Părerea mea e că nu va reveni Simple la Navi din punctul meu de vedere. Sau cel puțin nu... Adică ori se va reface echipa complet, ori nu cred. Că dacă își dorea să joace în echipa asta, n-ar fi luat pauză de la început. Adică ar fi zis luați un jucător 1-2 concursuri și aia e, știi? Adică, na. Adică a făcut destul de mult stream.
Na, nu e ca și cum n-a avut timp deloc să se joace, că a lucrat și la proiectul ăla, n-a zis nimeni, dar asta nu înseamnă că nu ar fi putut poate să se joace cu echipă. Părerea mea, așa văd eu lucrurile, acum nu înseamnă că e neapărat ca mine, poate să întâmple și altceva, dar eu nu cred că Navi va reveni în variația asta de echipă, adică doar să vină, nu știu, să fie minus un jucător pur simplu sau minus, dacă ar reveni armă sau minus Wonderful pur simplu. Lets his guard down for a moment. That's a huge kill, actually. That's actually pretty significant. We've got one player in towards B, but what a player it is. Shiro will be trolling the B side of the map with the AWP. Should be fine. If he goes down with nothing and there's a plan, though, they'll be on high alert. Nice smoke to allow him just to focus on the apartments vor fi interesați de un român de la Nexus, nu știu ce să zic. N-am ce idee. So well, there's the missed shot, and as this round is back on, the 4-on-2 is a possibility. The CTs couldn't be further away if they tried. Chopper will have to wait for Magics to arrive at the scene of the crime, and they do not have kits right now. I'd be breaking my keyboard if I was Shiro. He knew that was coming. Yeah, he set up he was ready. He absolutely read it so well. He actually baited them through the smoke, and they took the bait, and he still couldn't hit the shot. Oh, and they line up! Torshi nearly winning the round right then and there. Mouse should have no business even being in this round. It's a 2-on-4. The bomb was miles away, and now they fought their way back. And Jimfat, he's just on the other side. Patient as you'd like. He's waiting it out. Proiect a lucrat simplu, proiectul al lui. Un fel de academie, nu știu cum să zic. Un fel de side chestii, na. De ce să nu-l aduci înapoi pe simplu în loc de Wonderful, oare să-mi spune la Navi să se și întoarce înapoi? Nu cred, adică, bă, tu ai nevoie să iei o pauză, da? De ce nu iei o pauză o lună? Că el când a luat pauză putea să zică, bă, iau o pauză până la sfârșitul anului și după la început mă joc echipa să încerc să mă calific la Major. Și atunci Navi lua un sniper provizoriu, poate, dar așa de mult ce l-au cumpărat, nu știu, așa văd eu lucrurile, adică eu am văzut, adică ați văzut și voi ce s-a întâmplat la Pro League acolo, a fost super nemulțumit și gen cum s-a manifestat pe server, adică 100% nu i-a convenit ce s-a întâmplat și atunci probabil a zis, bă, nu, repet, e părerea mea, nu am vorbit cu Mihai despre chestia asta, nu mi-a zis Mihai nimic sau ceva, pur și simplu e părerea mea. Doesn't land that first kill. Now both teams on the bleeding edge of their finances. MP9s, MAC-10s, Galils, Deagles. This is it. If Mouse can win this round, it's 11-11 and they'll break it back to Team Spirit. They're going to have to make an aggressive maneuver here. Magix has been so good thus far, but he's up against one of the world's best in the B Palace position. It's going to be Jimmy with the opening frag. Zontix tucks himself in. Does Brolin overlook it? Certainly does. Jimmy looking for the trade. Oh, he can't get it. Donk will chime in as well. It's starting to fall apart here for Mouse, but they know Zontix is low, and Shui will find him. 2-on-2 with it all to play for here. Huge frag for Insertion, and Shiro thrust in a 2 versus 1. He needs to at least hold on to the AWP if possible. He's not going to do it. The money is completely broken. We go 11-11 and Team Spirit need to make a wish. Se pare că Donk a făcut burn-up? Cine știe? They do that. They ran into 2. Zontix up there. It looked like that was going to be the end of the round right then and there, but da, dar după mine simplu e genul de jucător, bă, niciun jucător nu e mai important decât echipa în general, din punctul meu de vedere. Adică e părerea mea, nu știu, nu, adică e mai important grupul decât echipa. Nu știu dacă mai aveți imaginea de la Pro League, de la ce s-a întâmplat de la final de la Pro League. Mie nu mi se pare că... Adică mi se pare că chestia asta ar fi repetat poate de la mai multe meciuri de ale Navi, știi? Eu nu-l văd pe Simple capabil să mai accepte că ai lui cu echipieri pot greși. În timp ce la Navi mi se pare că acum se produc greșeli, dar nu se enervează nimeni, toată lumea e pe spate. Opa. Hai stai și a încercat să sară, să dea Zeus. He's certainly thinking about it. He's certainly got the right idea. If you jump at the winner right now, it's not impossible. Minus Boros plus la O, nu cred că la O e împrumutat la Blade, o să se joace cu Blade în continuare. Sau cine știe, a făcut stream cu Snappy, dar nu cred. Dacă voiau să-i dea o șansă lui Lau, puteau să-i dea o șansă la concursul ăsta, îți dai seama că la showdown aia e doar un sezon de la Blast, adică puteau să-i dea o șansă dacă voiau să le ia pe Lau, dar ar fi însemnat să dispară iar pe Bleed. Da. Ce s-a ajuns de beat interviuri de 30 de minute în engleză, regele, mă, ce ai? Dar unde a dat beat interviu de 30 de minute?
Separare de A50 sunt foarte bune, l-am avut mult timp. Și durabile așa, adică... Dar... Eu mai am niște probleme de la LED-urile de aici și nu mai puteam să le folosesc, aveam niște interferențe din cauza faptului că eu din baza aia de la A50 trebuie să scot un cablu jack în mixer. Și datorită acelui cablu jack, aveam niște interferențe pe care le aveam aici, dar la apartamentul unde stăteam în chirie înainte nu aveam. Deci, atenție 2-0 ăsta. Atenție 2-0 ăsta. Atenție 2-0 ăsta, incredibil. And Shiro thrust into a 4-on-1. Mousepad's surely done enough, and there it is! Mouse are your next team to the PGL Copenhagen Major! What an absolute miracle run at the end of this second half. They looked like they were locked out. You could see Spirit were coming online. Magics dropping multi-kills every single time in the B-bomb side, and somehow Mouse managed to power through. I'm so shocked. I'm so impressed, Henry. Luckily, we have a desk to break it all down for us, but what a game. Interesting. What a game in... Deci, practic, hai să o luăm așa. FaZe, locul 1 i-au bătut Spirit, FaZe sunt nubi. Vitality i-au bătut... Cine a bătut pe Vitality? Cloud9. Vitality sunt nubi. Spirit au pierdut acum cu Mouse, sunt nubi. Mouse au pierdut cu FaZe la Katowice, sunt nubi. G2 i-au bătut Navi, mereu sunt nubi. Pe Navi i-au bătut Falcons, sunt nubi. Pe Virtus Pro i-au bătut Navi, sunt nubi. Pe Falcons i-au bătut toți sunt nubi. Pe Cloud9 i-au bătut toți sunt nubi. Și restul de aici sunt nubi. Deci, toate echipele sunt nubi, gata. Sau, dacă am putea să încercăm să nu mai fim animale în momentul în care facem anumite declarații pe chat, am putea să ne dăm seama că este o eră foarte competitivă și toată lumea bate pe toată lumea. Logic, nu? Ar fi frumos, nu, să fim cu toții mai înțelegători. Chiar că e care pe care, pe concurs, nici că măcar care pe care, e vorba de care are un concurs mai bun, mai alea, mai, nu știu, ia să vedem, bun. Dar chiar sunt pe grupa B. Deci, acum se mai joacă doar Prizi cu Pera. Deci dacă arată lucrurile așa, mamă, mâine GamerLegion cu OG, vai de capul meu. Și nu se schimbă nimic? Mamă, mâine joacă GamerLegion cu OG, chat. Guild Eagle joacă cu cine pierde de aici. Ok, deci nu se mai schimbă nimic. Deci Vitality cu ENS mâine, decalificare, Spirit cu Heroic decalificare, Apex cu Ecstatic decalificare. Mamă, ce șansa au Ecstatic ăștia se califice. Ce șansa au Ecstatic, dar de fapt oricum cred că bat Apex. GamerLegion cu OG mâine, ai de capul meu, nu pot să cred. Mâine ne uităm la meci, chat, aia. Mâine ne uităm la meci. N-avem ce să facem. Ne uităm la meci. Mâine cine câștigă, aia. Mamă, de toate variațiile care puteau fix OG cu GamerLegion mâine, bă, nu pot să cred. Donkey acasă nu, joacă mâine pentru calificare. Joacă mâine pentru calificare. Dacă pierde mâine, mai joacă încă o dată. Dacă mâine, de exemplu, Spirit pierd și sunt rezultatele astea, dau un exemplu, ar juca după cu Monte la 2-2, deci mai au șanse Spirit să se califice. Au oricum 2 victorii, joacă și la Shens. Avem încă un român la Major care putea să fie unul în fiecare meci să nu meargă niciunul. Da, dar n-avem la Major, că e meci de 1-2 români și prost. Unde avem încă un român la Major? Că o să... Cine bate între GamerLegion și OG joacă a doua zi, de aia să vedem rezultate. Mâine bate Spirit și Vitality 100%, Apex bat pe ăștia. Deci la 2-1 cred că... Nu, e greu să cred că o să fie surpriză aici. Vitality au mai pierdut toată cu ENS, dar mi-e greu să cred că se bate a doua ENS, bun. Aici la Guild Eagles, la GamerLegion cu OG se poate după. Aici Guild Eagles cred că îi bat pe Pera sau pe Prizi, vedem. Punem Prizi, eu zic că bat Prizi, eu zic că întorc Prizi aici. Monte cu Astralis, eu zic că bat Astralis. Zic și eu așa. Și ar fi după meciurile care? Ar fi GamerLegion cu Heroic sau OG cu Heroic. Mamă, deci ar avea OG sau ăștia cu Heroic. E mor de beat? Pare rău, scuze. Îmi cer scuze, române, am uitat că e ziua aia și... Omul a zis că avem un român la Major ca și cum cine bate dintre OG și GamerLegion mâine gata. Bun, deci orice ar fi, la rezultatele astea care nu cred că ar putea să fie. Nu, stai că aici cred că ba Guild Eagles. Sau de fapt Prizi cu Guild Eagles. Uite, există o varianță în care
dacă bat Guild Eagles și OG ar juca cu, ar putea să pice cu ENS. Dacă bat Gamer Legion ar pica cu Heroic sau cu Heroic. Deci Gamer Legion nu și-ar fi pică cu Heroic. Da, o să fie greu pentru Gamer Legion, care știe, to be honest. To be honest. Și OG la fel pentru OG, adică și-au complicat aici că au pierdut derby, uite, și Gamer Legion au pierdut 16-14 și OG au pierdut 13-11. Donc 088 God, vedem mâine, poate să răzbună mâine pe Heroic. Boys, this was it today. Vă mulțumesc frumos că a stat alături de mine pe live stream. Pare rău pentru pătratul ăsta de aici, dar n-am mai pus chat-ul astăzi, că nu mai bag niciun meci, 7 ore 20 de live pe spate să mă odihnesc. Mâine mă trezesc de dimi pentru a merge la sală. Ne vedem mâine de la ora 1 chat. O să vă anunț programul pe Instagram sau, mă rog, o să fie și pe hârtă pus programul, dar în funcție de meciul între Pera și Prizi, vedem ce se va întâmpla. Vă pup, vă mulțumesc frumos. O să vă las live-ul ăsta care se va duce la Teo 10. Deci toată lumea care rămâne aici pe live o să fie redirecționată în câteva secunde la Teo 10. Vă mulțumesc frumos pentru faptul că a stat alături de mine pe live 7 ore și 20 de minute. Vă mulțumesc frumos pentru toate like-urile și donațiile membri și pentru faptul că sunteți aici în fiecare zi și ne vedem mâine de la ora 1. Bine? V-am pupat, să aveți o seară frumoasă în continuare și să bată Atletico Madrid ca să știi că 1